Bună dimineața, boșilor, și bine v-am regăsit la o nouă zi de live streaming. Astăzi vom face împreună live. De fapt, astăzi vom face împreună live 10 zile fără oprire, adică cu oprire, dar 10 zile câte 8-9 ore pe zi, cât vor ține meciurile, nu? Ce sunt, frate, mă? Bună dimi, bă! O să dăm drumul și pe TikTok-ul, pentru că am vorbit să am drepturi și pe TikTok. Să vedem acum dacă ne închide cineva, e un meci mai prost, dar o să fim și acolo, deci dacă mai citesc întrebări care, mă rog, nu e pe cea, nu știu de asemenea, neapărat că nu-ți dă pace și cea, dar you know what, you know the drill. You know the drill. Let's go, boys, let's go. Cocaster, nu știu, frate, să vedem dacă vine la muncă astăzi, da? Să vedem dacă vine la muncă omul, că, na. Să vedem, nu aș putea să bag neapărat mâna în foc pentru el, dar depinde dacă vine la muncă astăzi, da? Deci, chat, avem o zi super importantă astăzi. Voiam să vă zic că a făcut un băiat pe Twitter un au plecat o leacă juvițele, vrei să te mint? Ce a făcut? Da, Ștefanix, mersi frumos de un abonament, mersi frumos. Mersi frumos. Era dimineața la 5:30 pentru mine, te salut de la muncă, spor la muncă, Cătăline, spor la muncă. Tu și tata ce să mai laudă că treci la 5:30, să moară frații mei. Sunt supărat pentru că a fost o hoțiere de scris, cum că Don Carlo Ancelotti a spus că a fost clar influențare din partea jucătorului care se afla în poziție neregulamentară, întrucât s-a produs obstrucție la lunin și acest lucru a influențat faza. Prin urmare, golul a fost validat, a fost invalidat pe bună dreptate, adică nu înțeleg care e problema. Normal, n-am văzut echipa spre, am văzut rezumat. Dar am văzut că au și eu o grandă ocazie, adică... Da, mă, că făcuse asta o simulare. A, uite chat, uite, a calculat chat GPT. Să stai, nu, că asta e pentru grupa B. Uite. I asked ChatGPT about who's likely to make it through the Europe RMR A. And here's what it came up with. Phase 3-0 NaVi, VP 3-1 Eternal Falcons, Koi G2 Bedmum. Da, oamenii mi-au pus doar favoritele să mă oară și la mână. De fapt, Koi nu sunt favoriți. Cumva NIP 1-3. Și că la NIP aici e groasă. Ar putea să joace prost rău NIP. Și ce credeți? L-am pus la Fantasy, am făcut și prima mea echipă de Fantasy. Unde văd echipa mea de Fantasy? Uite. Mi-am făcut și echipă de Fantasy, păreri? Te pup, Ionuț, mersi frumos, bine ai venit. Mi-am făcut și echipă de Fantasy, păreri? Cum vi se pare? Vreau să-mi spuneți, cum vi se pare? Te pup, Nicușoare. Gata, dacă a zis Don Carlo. Bă, frate, nu știu ce să zic, eu m-am uitat. Deci nu vreau să... Da. Eu m-am uitat la prima sport, care a făcut foarte urât ce a făcut. Unde au zis ei că, fiți atenți, m-am uitat legat de meciul de aseară și cu asta de subiectul, da?
Scandalul momentului nu știu ce la, da, urât ce s-a întâmplat aici cu scandalul momentului cu, da? Și după care toți băieții aici e cam iau apărare, aia care nu iau apărare sunt ăștia de, domne, că stai așa, că hoție mereu, că adică n-au argumente, oamenii care au apărare aduc argumente. Asta este. Echipa superioară câștigă încă o dată. Un link de la cu meciurile se poate, adică, cum adică un link cu meciurile? Uite-le bro aici pe hltv.org, ce vrei mai mult? hltv.org, e cel mai simplu să ai de accesat. Se joacă în București, da, Alex, bă. Se joacă în București. Oh, mi-a dat și o inimă și băi, regele, băi. I-au scos la păreri, bă, din nou. Mai degrabă Volt decât Adames. Bă, ideea e că eu am pus de pe grupa asta, mă frate. Asta e de pe grupa A. N-am putut să iau de la cealaltă grupă. Adică asta e doar din grupa A, n-avea cum să-l pun pe Volt, că Volt e în grupa B. Și pana mea, am zis și eu, am pus pe entry fragger, că am văzut că mai face niște entry-uri, adică are multe entry-uri pe meciuri așa. Am pus pe Defender pe Adames, Support Magisk, Headshot Machine Hunter, am și eu că poate dă drumul la brațe, că era mai ieftinache așa un pic și ca prost. Și pe Hedrick l-am luat pe ăsta că n-avea ce să, adică dacă l-am Wonderful, deja ieșeam pagubă. Mersi frumos, Flavian, tot fan de membru, mersi frumos. Ia vedeți ce eroare mi-a dat pe TikTok. Your live is not eligible for recommendation and restricted in search because it violates the fake engagement policy under our... Ok, mai încercăm o dată. Mai încercăm o dată cu alt titlu, dacă nu, rămânem doar pe YouTube, ești nebun. Doamne, vreau un spam cu Madrid. Nu mai frate, lasă-mă că se supără. Bă, nu mai faceți bă spam-uri de-astea. Nu începeți cu spam-uri. Vă rog eu frumos, că se supără Andu, frate. Se supără rău de tot. E de asta a intrat acum. N-a intrat să zică da șeful la 2 sunt la post. N-a dat, ești nebun. Ia zi mă ce grafic au PGL, ești nebun. PGL YouTube, ia. Salut, sunt iubirea ta de la LAN cu tastatura aia hentai. Am găsit un bug rău de tot. Mamă, a donat cu dalea, cu critic, cu dalea. Ia să vedem, PGL, stai așa să vedem pe ce de ăsta joacă Face prima dată. Pe stream-ul PGL pare că e stream-ul A. Pare că e stream-ul A, ia să vedem. Face versus 9 pans. Guys, let's get straight into the nu mai suferiți la PGL Audio, guy! Atâta zic. Yeah, for sure. It's one of the best teams in the world. It's a team that came out when CS2 came out and played some beautiful Counter-Strike. Vitality overdid them a couple of times in the finals. We saw it again in Katowice. They made another grand final. That time they got dunked, you know, which is a different. Se vede rău aici să ia trebuie să se pe Twitch. Ați văzut că fac și pe kick? Nu știu dacă ați văzut. Setup. Meanwhile, NanPanda is playing as much Counter-Strike as they can. We sort of have to get a very specific perspective on this matchup in order to create competition, because the quality of the roster and the runs in CS2, as you mentioned, puts them head and shoulders above pretty much anybody here. Ce ligă românească, mă, ce treabă are? PGL-ul a făcut tot din concurs în România în 2014 sau 2015. La ce ligă românească te referi, Robi? E bun, Florin, Neața Bogza. Chiar n-arată rău? A, nu, nu se vede la fel și pe Twitch. E cadrul ăsta aici, nu e făcut ISO ca lumea, vedeți că stare și ăștia pe față. Am crezut că se vede mai bine, dar se vede la fel și pe YouTube și pe ăla. Deci e bine, las că stăm pe YouTube. Stăm pe YouTube, pe PGL, pe spate gaming, ești nebun. Head and shoulders above pretty much anybody here. The only teams really. Stăm aici, uite, aici se vede bine. Da, mă, că e bine, ce ai? E bine rău de tot. Chiar să mor, arată bine. Vezi că îmi place grafica asta minimalistă, să mor. Pare interesant conceptul ăsta de major pe care l-au făcut. Se referea la PGL de pe 1.6. Ce treabă are? Ce studio? Că la studio la 1.6 n-a fost niciodată studio. Toate finalele de la 1.6 erau făcute în săli. N-a fost la studio. Deci, hai să zică la ce exact se referă, ești nebun. Eu urmărim azi Face cu 9 Pandas primul meci, după care următorul meci este NaVi cu Koi, după care mai avem 2 meciuri și o să joace iar din nou echipele noastre românești. Practic noi susținem pe ei mei care joacă la NaVi, jucători români, și pe Adames care joacă la NaVi din nou.
FaZe coming off second at Cato. Do you think they're going to be slow starts? If anything, they're going to be feeling warm, surely. Seen it before? Avem e o zi importantă astăzi. Te pup, Ștefan, îți frumos de 3 round, să rămână mult la Orange Box, avem niște cadou, mersi de follow, de share-uri, puneți acolo pe story, bă, că avem mama astăzi, bă, deci 8 ore de live suntem împreună astăzi, 8 ore, 9 ore. Depinde, eu simt că o să fie niște meciuri de la puternice cu overtime și s-ar putea să stăm mai mult astăzi pe live, așa simt eu. Vă salut de la sală. E 14 februarie, dar ziua de picioare nu se iartă. Let's go, bravo. Bă, asta m-am pus seara la 3 în pat, trebuia să mă trezesc la 9, să mă la sală, m-am trezit, eram mort. Și diseară mă duc și în club și atunci am zis că na, las. Am zis că las. Raul, ce a făcut ieri Hevanache Monesi la spar rău de tot? Da, mă, bă, noi avem și mulți jucători români talentați, adică pe Facebook sunt mulți români care poate să bată pe oricine, să știi, cum și eu am bătut pe alții. De nu mă miră că dacă l-a bătut Hevanache pe Monesi, să știți. Pe Facebook, în general, jucătorii oricum nu se joacă la adevărata lor valoare, nu știu cum să explic. E marfă că îți dă moral, îți dai seama că poți să bați un jucător de genul, dar nu e neapărat cel mai relevant lucru, îți dai seama că. Și dacă eu am prins odată cu Ime, cu Robert, cu așa pot să ia de la G2 cu coach, ce înseamnă că este mai bun ca ei, nu, îți dai seama, dar e bine că îi batem acolo, nu? Vedem. E pu Vali, mersi de follow. George Twix, mersi. Cu MNO, cheamă direct rol în prison break, meu, o să moară Jeana. O bune. Dacă să terminăm mai devreme, ce meciuri mai repede, bă, n-are ce să înceapă mai repede, că durează o oră, ești nebun fiecare meci, adică, uite, sunt puse din oră în oră meciurile. La 1, la 2, la 3, la... N-are ce să... Na, ce să... Dar cred că și-au luat alt spațiu, mă, că eu nu mi-aduc aminte să fie așa la PGL acolo. Și-au luat ei alt spațiu, au făcut ceva pe acolo. Hai cu spamul cu Madrid! Madrid! Ala Madrid! Frumos. On the side of 9 Pandas, how hungry do you think Seized is? Their most storied veteran. You know he's played at the heights. Ei sunt cei mai buni jucători din lume acum în București, mă, în mare parte. Adică singurii, cei mai buni jucători, că singurii care nu sunt de la Liquid și de la Furia. Restul toți cei mai buni jucători sunt în România în momentul de față. Toți. I think for a lot of teams and for a lot of players, it's life changing, honestly, to qualify. Are they getting medal scanned? Yeah. That was happening. I didn't mean to cut you. I just realized. Toți, absolut toți. And I've been cheating at the major for sure. Absolut toți. I think for 9 Pandas and C specifically, you know, it can be life changing. He's tried it before. He's been in now. Hai, Doamne, ajută, bă, să avem un career for that matter as well. So for him, I don't think it's Sist career teams, ia vedeți, NaVi, Flipside, Gambit, Runtime, Vega Squadron, Cyber Legacy, Trident, Bez, Singularity, Present, 9 Pandas. Bă, cumva a revenit aici on the top Sist. Degeaba ziceți, degeaba sferiți, zice, chiar a revenit sau mor. Există național ce se nu. Când joacă Spirit mâine, nu Spirit în cealaltă grupă. Deci astăzi ne uităm la grupa asta, da? Asta e grupa. Este sistemul suis care va fi introdus și de la anul Champions League. Mă rog, o să fie un pic diferit în Champions League, dar la bazele sunt aceleași, adică echipele toate încep cu 0-0. După care, după prima etapă, o să fie 8 echipe cu 1-0, 8 echipe o să aibă 0-1. Na, logică, dacă joacă toate între ele, dacă se face egal în sistemul ăsta. Da, deci 1-0, 0-1. După care, tot astăzi, vor juca echipele care au 1-0 între ele cu echipele care au 0-1 între ele. Uite, stați și un pic să vedem. PGL, RMR, Major, simulator, ia să vedem dacă uite, vezi? Nu, asta e grupa B, mă interesează AU. Nu? A, uite, Europa. Europa, uite. Așa-ți dăm drum. Deci, uite, putem să facem o simulare, da? De exemplu, FaZe bate, Virtus Pro bate, NaVi bate, G2 bate, Eternal Fire, eu zic că bate pe pe Eternal Fire. Am cal cu Enterprise, ar trebui am cal să bată. Aici la Bad Boom cu Fnatic, Bad Boom, dar poate să bată și Fnatic. La 3 de Max cu Falcons, eu zic că bat Falcons, to be honest. Ar trebui să bată Falcons, dar e greu meciul, mi se pare un meci greu. Dar, în rezultatele astea, în runda 2, FaZe joacă cu Team Falcons, Virtus Pro cu Bad Boom, NaVi joacă cu Amcal, G2 cu Eternal Fire. Și astea care au pierdut joacă între ele toate aici. Da? Adică Adam să joace cu Into the Bridge, So cu Nip, 9 Pandas cu Enterprise, 3 de Max cu Fnatic. Bun, după care, NaVi să zicem iar că bat favoritele, adică FaZe, Virtus Pro, NaVi, G2. Finalele pentru sloturi, deci finalele pentru sloturi o să fie în felul următor. FaZe joacă cu G2, Virtus Pro joacă cu NaVi, da? Dacă zicem că bat NaVi și FaZe, NaVi și FaZe se duc la 3-0,
Coi joacă cu Falcons dacă îi bat pe ăștia și tot așa. Deci meciurile depind tot timpul de rezultate. Tot timpul joci cu echipele care au același asta, în funcție de, uite, bate un, dacă de exemplu se produce o surpriză aici și bat SO pe Virtus Pro de exemplu, se schimbă tot brechetul. Și o să fie surprize, zic eu. Da, este exact același Swiss care a existat dintotdeauna, doar că sunt alte echipe. Deci e formatul ăsta deja de an bun la Major. Mereu. Joacă Mihaiță, văd de București, ia-zi Mihaiță, baftă Mihai că-i spargi, ești nebun, stai acasă. Cred că explici formatul ăsta. Băi, explic formatul ăsta pentru că nu e un format foarte popular, adică cine nu urmărește Counter-Strike nu are cum să-l înțeleagă și atunci n-are ce să explici să înțeleagă. Deci totul ține de rezultate. Dacă pierd toate favoritele, de exemplu, da, să punem invers, se poate întâmpla și asta, dacă e un best of 1, o să pice astea al treile, uite, vezi, dacă pierd meciul. Adică depinde doar de ce faci tu. Tu tot timpul poți să joci cu echipele care au același rezultat, ori cu 1-0, ori cu 0-1. Și vedeți, avem doar 3 runde de best of 1, adică avem astăzi prima rundă, runda 2 iar best of 1, după care mâine o să începem cu niște best of 1-uri, cu meciurile teoretic care vor fi la 1-1. Nu se știu, meciurile astea sunt doar simulări, încă n-au început, da? N-am început meciurile, da? Dar mâine o să avem și 2 best of 3-uri, pentru că toate meciurile de calificare, respectiv de eliminare, sunt best of 3. Da? Deci observați aici, uite. Aici la 2-0 e best of 3, la 0-2 e best of 3, la 2-1 pentru că la 2-1 faci 3-1 dacă bați, deci e meci de calificare, la 1-2 la fel dacă pierzi, iar e de calificare. La început, mă. Love that. Thank you very much, Parla. Yeah, let's get this one going. Lol, uite HUD, bă! Start on the attack and FaZe Clan taking to the defense. Oh, looks like we're going to have a B hit out the gates here. A disbalance at the back of the pack. With that bomb, Frozen, Jewel Berettas couldn't be better for the job. Util in the sky, and here they come. And one of two ways for Frozen. It could be glorious, or it could be one Glock bullet to the head, just like that. Now dead, still Kerrigan holding on to B for a second. Bowen comes through, finds the headshot, and bomb down. Looking great to start with this pistol victory on the retake now. Another pair of Jewel Berettas, which Robs has put to good use. Takes down Glowing on the way in, and already chipping away at Idis balance. Gave them a look back into this round, haven't they? Rain on the flank could be the difference maker. Robs can't connect the dots, and now it's a 1-on-3. Yeah. Opportunity slips away as Robs nailing shots. Oh, goodness. If he'd have found his balance, maybe there was some Atenție, încep surprizele, atenție mare majorul ăsta. Take the pistol. And kind of running into the trap. Yeah, right. Frozen hard cleared there. There was not messing about, were there? This is the Clax opener. Beautiful stuff from him. That's one way into the site. Carrigan with the trade, sure. And then they took the fight over towards Market, but did it as a unit. So even though the bodies were given up, not the end of the world. And this is going to be problems. We're going to have to highlight this throughout. Best of ones in these establishing stages. Losing both pistols, a couple of swing rounds, a clutch here or there. That's the map going down the gurgler. So for FaZe, they're going to take it in spotless fashion of an economical. Rops is into a P250, a Deagle. Sorry. Gata, mă, frate. Te pop, Dr. Yankee Doodle, mersi frumos de 2 lire, mersi mult de tot. Hai cu like-urile, băieți, hai cu like-urile, să faci și noi 1000 de like-uri aici de început. Bun. Îmi place și cum se vede acolo în centru, cum au pus camerele astea. Mi se pare că e mai larg așa cadrul cumva. Marf. Bravo, PGL, se aude bine, se vede bine, bravo. Dacă îmi dădea și drepturile pe gratis și nu plăteam bani, era și mai bine, dar suntem români, trebuie să fim nemulțumiți. Trebuie să există o mică nemulțumire în orice, da? Ești prim cu avionul, trebuie să te plângi un pic când ai 2 piloți, nu? Atenție mare cu surprizele astea care încep astăzi. Asta vă zic, atenție mare, mare rău de tot. Atenție mare rău de tot. Dacă se încurcă vreo favorită, e groasă rău de tot. Asta e la PGL Studio, așa pare, da. The map and its history. I think as the Dest was discussing with the best of ones, you're always going to find yourself simmering down to a lot of these. I think they use the term handshake. If you want to try to trick in the video, you're probably still going to end up somewhere comfortable for both teams. So I think regardless, however you split it, you're going to find yourself in territory where your opponent should be more than comfortable. Bă, sincer, îmi doresc din grupul ăsta să se califice NaVi și cu Coi. Păcat că joacă între ele primul meci, dar atât îmi doresc. Amount of damage from that HE operating now 47. This is where you'd love it if you're a FaZe fan. Uite cum apare pe HUD, uite-te la Brocky, nu mai are gloanțe în armă, vedeți? Când a tras gloanțe, se consumă ăla din HUD, vedeți? This is where you need to be able to pick yourself back up. Heading back around the world after default presence R9 Pandas regrouping and rerouting towards this A bomb site, plenty of utility for an execute. Astăzi este grupa A, mâine și poimâine și adică 4 zile ține grupa A, după care grupa B 4 zile și pe care mai sunt 2 zile
Ați văzut? Uite, Broky, de exemplu, acum e pe smoke. Dar dacă tragi, se dispare așa din armă cum ar veni. Uite, uite la Robs, uite, vedeți? Robs a tras niște gloanțe și nu mai are gloanțe în armă. Uite, i-au dispărut cum ar veni de acolo, de la amortizori. Ce le faci, Robs? Just as easy as that, that first phase round seems to have arrived. Yeah, a bit of a pitter-patter in towards the site, wasn't it? They didn't take the space. Broky, I'm not sure if that's exactly where he wanted his smoke to land. O să fie... Be a save call, 35 ce ai, mă, o să fie... Uite, vezi cum apare? Uite, Robs n-a încărcat. Vrei nici el n-a încărcat. Vezi că e marfa asta. Urât best of 1, meciurile de calificare sunt best of 3, meciurile de eliminare sunt best of 3, best of 1-urile sunt doar meciurile de deschidere, cum ar veni. He was kicking up a bit of a fuss during the final versus Spirit. Some of his teammates were lighter on in that department, but you're getting donked on. Yeah, well now ce a ales să câștige NaVi Major sau să califice Nexus? Să califice Nexus, că dacă NaVi ajung, de exemplu, în semifinală sau în finală, nu cred că o să fie neapărat cea mai mare supărare, având în vedere că au o echipă nouă, deci e ok. Adică dacă se califică NaVi la zi, dacă ajung iar NaVi în finală și se califică Nexus, eu zic că nu o să fie nimeni supărat. N-are voie nimeni să fie supărat. Salut, Andrei, vă pup! Ajută cu ceva ce se întâmplă în meciul ăsta, bă, teoretic. Nu știu, nu neapărat, adică, na, nu neapărat, depinde de cum, na. Nu neapărat. Teoretic, dacă NaVi bat, ajută orice surpriză, știi? Că la meciul de calificare o să aibă adversar mai ușor. Orice meci contează, că nu știi niciodată ce se întâmplă. Bă, dar ce șmecherie aia pe foot. Pare că vedem mult mai mult de la foot ăsta, dar nu dau seama dacă chiar așa e. Cred că e doar de la faptul că l-au făcut ei mai 3D așa. Oricum încă am un pic de amețeală, asta vă zic. La ce oră joacă NaVi e după meciul ăsta, de la 2. NaVi joacă de la ora 2. Mersi frumos de like-uri, băieți. Hai, bă, să faceți 1000, bă, frate, bă, hai să faceți 1000 de like-uri. Hai că abia te-ai trezit acum, bă, început live-ul repede. Hai cu like-ul la scurt. Bă, suntem 2200 de oameni și avem 734 like. Mă supăr pe voi! N-am cum să mă supăr pe voi, dar mă supăr pe voi. Rain readies himself to catch. It's the swing, a multi-kill from Rain. And yeah, losing its post. Ai bine ținea urmărul la tine în garaj? Da, în garaj, da. Yeah, he might find this. Dacă ți arăt ce... Spotted, seized. Does surely get away. Yep, just about trying to save that AWP, but still with 30 seconds left, this is not going to be comfortable at all. No, Karrigan's already hunting him here, so just has to clear out this pocket. Nice try, seized. Deep in the corner, Karrigan, well, he's backed off, so they might just be able to retain this AWP. E rolling stage-ul ăsta fix. Bă, n-are treabă cu rolling stage-ul ăsta fix, că uite, toate meciurile sunt... Uite. Gen asta se joacă acum, după care următoare la 2, următoare la 3, următoare la 4, nu e rolling schedule, că n-are ce să fie, că oricât de scurt ar fi meciul, tot, înțelegi, tot e pauză mică între ele. Salut, Alin. Alin, vreau să discutăm o chestie, dar îți voi scrie, cred că mai după rumorul ăsta. Vreau să-ți dau să-ți adresez o întrebare. Întrebare. Mersi de PG-uri, Laurent. Mersi de follow, băieți, pe TikTok acolo, dacă vreți să dați tap-tap-uri și de-astea, ajută. Băieți, nu vor să dea like-uri. Te pup, Jackson, mondiale, căștile astea G Pro X2, le-am dat. Le-am de luni, am stat minim 8 ore la piscine fiecare zi, am PC-ul pornit în continuu și încă am baterie 24%. Păi da, mă, dar căștile alea se opresc că nu le folosești, adică te ține mult bateria la ele, chiar te ține mult bateria, dar ideea e că ele se opresc când au tehnologie la modul dacă nu le folosești, ele nu rămân pornite mereu. Eu, de exemplu, de fiecare dată când mă trezesc, căștile sunt oprite cumva. Nu știu care e... A, mersi frumos, Aline, de 10 gift-uri. Eu am zis că vreau să vezi ceva acolo și mi-a dat 10 gift-uri ca să înțelegeți, ești nebun. Are bani mulți de tot ca idee și Alin, așa pare. Și am mâncat mă ăsta Robs de are 7-3, să moară Jana pe bune. I-au dat băieții mici? I-au dat mici de la Ciotoianu băieții sau ce? A intrat salariul? Robs already does have this space and it's awfully quiet.
So I do see some issues for 9Pandas in this round. Glocks are plenty. The AWP, the only real weapon to make some excitement. Cucriurile să scadă, toate skin-urile din cutia nouă să scadă, deci nu vă grăbiți să le cumpărați acum dacă vreți să le luați la un preț ok. Unde sunt studiourile PGL? În Pipera. Cred că cauți PGL România, găsești sediu direct acolo, doar că n-ai cum că e cu barieră, n-aveți cum să vă duceți acolo din păcate. Mersi frumos, Gabi și... Gabi. Mersi de cadouri. Gabi. He can't overcommit on this. Doesn't want to overcook it. Could deliver an M4 to their front door, but he's handled that. Ce le face rău, bă, Robs, bă. Da, băieți sarmale, bă, frate, bă. Seized another one on the AWP. Atenție. Hold on. 4 Glocks and in all. How's the map just opened up like this? You can't be dropping around. No, this would be a bit of a tilt-a-rooney. But you've got Carrigan and you've got Rain. And al doilea best of 1, mă uit toată ziua la meciuri. They're going B. They're going to Carrigan. Uităm la toate meciurile astăzi împreună. A smoke grenade as well. If he could smoke them off. Bă, cum iau ăștia? They have the info. Carrigan takes the first fight, takes down Clax. 19 seconds. They need to get this bomb down. Carrigan, last seen on site. iDisbalance bringing in that M4. He's recovered. That's the bomb down. He's won the round. It's iDisbalance. Got 2 to find and 9 seconds. Ce bine a jucat Carrigan, bă, să moară Jana. Ce bine a jucat Carrigan, bă. Oro Carrigan aici. Interesting to see C's running into the site with the bomb in his hands, knowing that Carrigan has to be somewhere lying in wait. So maybe not expecting to be peaks, but regardless, it was just a saved orb. They got some good value for money. Bune, bă, ce i-au dat, bă, lui Robs, bă, să mănânce. I-au dat piftielul Robs să moară și dacă e posibil așa ceva, e regele. E pus 7 times, mersi frumos de bine a revenit. Okay, well, an AWP nici de la cocoșatul pe bune, vezi că, bă, de fapt nu-s mai bun de la Cioteanu. Mai bun de la Cioteanu, am înțeles că la cocoșatul nu mai este așa bun, mici. Without any head armor and a Galil. Double orbs. Yeah, Robs. Nice bit of movement. Mamă, double op direct, așa repede. Double op și atenție la Carrigan, chat are AUG. Ați auzit vreodată de AUG? Ați auzit vreodată de AUG? It's a good setup to defend against this. Rain first to receive. He has support of Frozen towards the dark position. Now warded off, and it's still a Dez. Good for one. Frozen dips under. An opportunity for the multi, but it's still a Dez with a team kill. He's the only one that's filled the feed. 3 kills, 2 of which ce flash-uri dă ăla din casă. Oh dear, Brokey's missed his shot. Still throwing out utility. What's going on? How's he not? I don't know. Okay, well, Rob's in a 1-on-3 situation. I'm not sure he's going to give this one a crack. And I said it should have been a good setup, but as soon as Rain goes down to that contact out of the ramp position, Frozen likely spotted coming down the ladder by the Apps lurk as well. So the fact that it was a little bit chaotic due to that team kill, but awkward moment there for Dilladez. Most definitely. And the heavy investment not rewarded whatsoever. Just contact walking up when your opponent's gone double AWP. It seems like an inspired call. Yeah, and that's the thing. If one of the AWPs was over towards A, they would have just been walking out dry. So the fact that the setup was facilitated elsewhere for FaZe, we will tie things up at 3 responding after 3 consecutive rounds for FaZe. Marfa și scena asta de... Ia vezi că și asta e tot 3 de aici așa. Și scena asta e 3 de aici așa. So you saw just there with the HUD, the nice little clutch cam, but not attempted by Rops. Just got to see him saving. Ia vezi camera acolo, Marshall. No one's gonna feel good. Marshall, mersi de follow, băi, bă, mersi mult de tot. Andrei Gabriel, mersi frumos, Vlăduț Șobi, mersi de abonări. Mulțumesc frumos de follow. Follow for follow, frate. Nu mergem toată comunitatea la hotel la NaVi, n-aș recomanda să faceți asta. Break phase here with a consecutive round, 9Pandas. Molly getting lined up from Rops towards the top mid box. Ce zici că arată mai bine ăsta de la PGL sau de la Cato? Bă, ăla de la Cato e clasicul BSL, adică nu e... E clasicul, gen, nu e nimic înțelegi să zici că, domne, așa și pe dincolo. Deci, nu știu ce să zic. Mersi frumos, Denis, de cadouri, să rămână. Deci dacă ar fi să, nu știu, interesant și de la PGL, doar că fiind nou trebuie să mă și obișnuiesc un pic cu el, dar e marfă. Mamă, e singur ăsta aici, bă. Mamă, ce le faci, Frozen? Ce le faci, Frozen? Nothing left for Disbalance. Mamă, dar Sis ăsta e full lurk aici, ești nebun. And he was ready, comfortably collects it. And iDisbalance's AWP is revealed by catching the glance of Robs. But yeah, this one falls flat for 9Pandas. And you may be wondering, you know, if they haven't been on your radar, 9Pandas, how long have they been cooking?
Got a lot of maps together. Yeah, I was just looking at that. Like 294 for this roster of 5. That's an awful lot. Well, that's the thing. Finally, he's not unlucky, he says. It's just a great little position there from Frozen to get himself on the board. Good to see him bringing some attitude. And second tactical timeout for 9 Pandas now. But yeah, that's the thing. When you're in the realms of online Counter-Strike and you have all these online qualifiers to play, obviously we spoke about their road to get the RMRs. You're getting a lot of reps in the online environment. And considering we're only in February, Valentine's Day today. So happy Valentine's Day to everybody out there. Hope you're feeling loved. O să se întâlnește și de la NaVi. Bă, nu am cum să mă văd cu ei, pentru că o să ne uităm la toate meciurile împreună. Dar o să întâlnesc eu la un concurs la un moment dat, nu-i problemă. Dar oricum n-ai unde să te duci, adică nu e vreo zonă de-asta unde să mă duc eu acum în punctul ăsta și să... Chiar n-am ce să fac, adică... N-am unde să mă duc fizic să mă întâlnesc cu ei cumva, nu știu. Adică nu, adică aș avea teoretic acces, că probabil având drepturile am un avantaj și aș putea să mă duc pe acolo, zic, bă, hei, am venit și eu să iau un interviu, ceva, dar, na. But that last round, it doesn't inspire a lot of confidence, to be completely honest with you. They were executing blindly, right? They didn't really. They were hoping that, you know, making it look like a similar round, that one different thing was expected out of phase, which was not to be the case. La PGL nu, frate, n-am cumpărat drepturile, nu mi-au dat drepturile pe moca. Am discutat cu băieții care se ocupă de drepturi, m-am înțeles cu ei și acum am discut direct cu PGL-ul la modul un reprezentant de-a lor, în cazul în care n-ai o problemă de... Like behind on the times? Well, this is the thing. If you can get away with it in this best of 1 environment, it's fine. That's why when the better teams always want to see the best of 3s, because over the course of a longer series, those type of plays aren't going to consistently work for you. Mamă, un cablu Frozen incredibil. Been able to crack open the B bomb site, so some space has just manifested. You've got Glowing taking that room and not dealing with it just yet. Rain. Deal with that disbalance. Has the contribution of Frozen available. Ăștia n-au jucat Nexus Chat la calificări? As Clax and Glowing both have been able to get themselves out onto the extremities, but FaZe have the bomb. FaZe have the round. Sincer, meritam Madridul să poți tricoul astfel live. Nu, mă las. Rotăm tricou cu România. Îl purtăm și pe ăla cu Real, ce le luăm la rând. Ne luăm la rând. A pierdut pe Nuke, da, corect. Ne întâlnim și noi cu Tonia. Nu știu dacă e în România cu ei, habar n-am. Nice, we're getting a nice little insight into what could be coming forward. Ce aveți, mă, chat? Căștile alea sunt aceleași pe care le-au la toate evenimentele, doar că au pus stickere cu PGL pe ele. Sunt aceleași, acum văd, ești nebun. Sunt exact aceleași căști A-Zone, A-Live-uri, doar că au sticker cu PGL pe ele, nu e nicio diferență. Că zicea cineva că ce căști, ce de-alea. Este direct pe LAN, da, se joacă din București. Or Brokey didn't get the memo. Oh. 10 zile ai testit foarte toate tricourile, corect. Am zis că sper să facă NaVi azi 2-0 și mâine să joace calificare și să por mâine tricoul. Ripcord smoke, he's already backed away, but peeking over the flames, this all could catch seized off guard. Carrigan activating. Mă, fece la Molotov, mă, sau? I just balance blind up mid, aggressive orping. Dau seama dacă au pe niște setări, dar pare că e un pic diferit smoke-ul. This mid area, you've got Rain holding just above that smoke on Con. Comfortable is a good word for it so far. Oh, that's a timing. Rain just swapping to his nade. He's going to get isolated here. Spam the jump to evade the spray. Glowing now, brought low as well. Damage, good shooting from Rain there. He's got the side. Yeah, there's two of them just touching each other in the smoke as they try and cross through. That's a big frag. May overlook Rob's here. Glowing, he's got a good idea. Yeah, this is awkward. 9 Pandas round starting to take shape now. Atenție mare, deja 4 runde 9 Pandas ăștia. Excess money available for everybody bar Carrigan. They could have a look, go fishing. Atenție mare, ești bun. As it ticks on down, will be the Atenție mare, rău de tot. Oh, and spotted. That's it. That is it. Atenție mare, bă. Convincing 9 Pandas round. Da, după ce stai în NaVi, stai să... just draw back to 1 round game. So a very important round. Again, I was just discussing the finances. If they can take this one off a phase and put consecutive together, which they haven't been able to do since the pistol and the conversion against the eco, FaZe will be down to exactly that. So am pus din greșeală, bro. Am pus din greșeală. Uite ce m-a luat Mihaița Petre să moară frații mei. 2024 suntem pe internet, scriem toți la mișto și greșim m-a luat. Ai putea să-mi spui, te rog, care este rolul virgulei? Ușor, băiatul meu, că am și o oră de când m-am trezit. Am scris și eu, am programat live-ul de bun în timp ce aveam o presiune în corp. O luat Mihaiță Petre, mâncați și gura ta. A terminat Dansez pentru tine și a început cu mine, ești de bun.
And it's just one man, it's just seized, leering over. Cred că influențează o generație, da, ce ești de bun. Distrucție, e greșeală. Eu pe virgule și pe astea m-am luat cu băieții, că pe astea, auzi, cred că așa la toată ziua, dar de nervi, e bun. Să nu mă pui la colț, Mihăiță, Petre, auzi. E bol are el pe mine, auzi, că m-am luat de cineva în condițiile în care eu m-am luat de băieți de nu să pună o cratimă și nu să facă acord între subiect și predicat și m-am luat pe virgula asta, dar am pus-o dimineață în timp ce îmi cădea din gură. So Karrigan has to do all of this with only an MP9 and no support because Frozen's is short. Dar vezi, ai să și arogant. Ca și cum, bă, vezi că nu are sens virgule acolo, nu, că tu ești deștept și ei erau proști, ca și cum, aaa, șmechere. Bravo, Mihăiță, Petre. Atenție la runda asta, oricum 5-5, cred, nu e 5-5. Sau, mamă, ce departe e ăla, uitați-vă la claxă la unde e, a plecat pe altă hartă. Aha. Up there is Seas. Don't forget, Clax is coming from kitchen on the flank. If he can hit the first, ce faci, Seas? S-a tremurat mâna pe mouse. Tremurat mâna pe mouse. Takes a glance, loses his head. Defuse coming through. Can he stop it? The nade's not going to do it. And that is a sick for Vase Clan. Oh, fortunate with the flank of Frozen, weren't they? Right, because Karrigan sure he gets the dink. He goes down. That is eventually saved the AWP. Not bad there from Clax. That type of a round. Nu mi-a scris un eseu argumentativ despre virgulă pusă la mișto incredibil așa ceva. Nici mi-am dat, nici știam că e virgulă, nici n-am văzut-o, jur. Dacă nu scria 8 ore să stai acolo virgula și nu vezi. Hai, bine cu Mihăiță, cum am vădăria cu Josean underscore fără. He gets that kill, the nade kill comes through, they isolate the solo defender on the boost who, you know, he could be looking to do a little bit better in that environment, and then Clax says, look, it means nothing. Good understanding from 9Pandas in the previous, right? They saw that there was mid control from phase. Okay. How many smokes have we just deployed? 3 towards middle on the T side. That's a bit of a cluster duck. You've never seen that one before. Da, diffuz fără def, n-avea def. Mă rog, aș gândit-o bine și Clax ăla acum că... Mamă, atenție. Atenție! Atenție! Atenție la neatenție, că rămân face fără bani, 6-6 și bat n-ai pandas. Atenție mare la acest meci, vă rog din suflet dacă se putea să... Atenție mare dacă se poate să... The money at the high end right now is 2.1k on the phase players, so they are really staring at a rough final round. And look, this is strugglesome as the timeout is going to be called. You just saw the T signal coming on through from the admin. It's going to be the first. Here we go. This is the Dilladez POV. So first top left, predictable gap. Second, adjust onto right. The third is wild, isn't it? Here it comes. Whoa. How did he get away with that? I don't know, but I think we all have to give him a big, firm pat on the back. As Dilladez comes alive, you can see that's going to feel good as you secure the opportunity to leave the first half of your journey to the major with a 6-6 scoreline against FaZe. Rog mai pune presiune cam pe FaZe la parior. Hei, aruncă n-ai pandas! Îi aruncă n-ai pandas! Stai liniștit, MC Andres, stai liniștit că aruncă n-ai pandas. Jaxi a jucat și un PGL, cred că în vremea când aveai 30 ani maxim. În ce an ai jucat Florian? Că eu am 30 de ani, mi-e greu să cred. Mi-e greu să cred că te-ai jucat în PGL când aveam 10 ani, dar nu e imposibil. Eu aveam 10 ani în 2004. Te-ai jucat în PGL în 2004? Dacă da, respect. Și mai ales Kendama. Pe 45 înseamnă că se poate, da. Se poate, da. Înseamnă că dacă zic respect Kendama, nu știu ce înseamnă la 45 de ani. E o vorbă de Gen Z asta. Nici eu nu știu, dar o folosit să pară că scul. E exact cum e Rizu, știi? E un cuvânt pe care îl folosesc, dar nu-l înțeleg. Dar nu știi că nu-l înțeleg. Eu zic, da, la Rizul meu, hazul meu, știi? Chiar dacă înseamnă același lucru. But it's FaZe after all, we know they can do a lot with a little. 3, contact walking up connector. Who's responsible for this? No one right now. Ready for this duel. Shadow. Oh, mă, ia vezi aici, a pușcat și Marin. It's the bait for Frozen. Yeah, that would be perfect. Brokey from CT, he knows he's going to be cleared. That's a hard fight to take. He's going to get taken down and Frozen. Atenție, rău de tot ce se întâmplă. Ce faceți 9 pandas în cava și gura voastră?
Down goes Rain. Only Carrigan with the MP9, and it is a 6-6 half. Beautiful. Yeah, and you know what happens over here at the PGL Major? No halftime break. So action is going to get back underway ASAP. That means FaZe don't have that 2 to 3 minutes to try and collect themselves. Atenție, da. La Major ăsta PGL a anunțat că știți că înainte între halfuri era pauză de 3 minute, acum nu mai e pauza asta. Going through the paces, 9 Pandas. That's pretty confidence inspiring, I would say. Yeah, admirable. S-a lăsat întrebarea trebuie cutiile vechi. Robert, au fost o perioadă în care cutiile au fost foarte sus și acum sunt sus, dar sfatul ar fi să le mai ții un pic, sincer. Adică fiind vechi, n-au cum să mai scadă în preț foarte mult. Și dacă scadă, oricum într-un an, 2-3 o să fie mai scumpe decât sunt acum. Că se termină stocul lor, îți dai seama. But I suppose as far as the gun rounds go, you can look at 9 Pandas and say they definitely got their money's worth. Să băgem simplu la pe care am skip care se pun de mici, nu înțeleg, n-am știu de unde aceste, nu știu de unde le vedeți voi, că eu nu le văd. Mai scris un bat în comentarii același lucruri. Dar nu văd aceste zvonuri. Simple a spus clar că nu vine până la Major și nu văd de unde și până unde Simple, care s-a jucat toată viața lui Sniper, a revenit la Rifler după ce s-a reparat pick advantage, adică e clar că o să vrea să revină Sniper din punctul meu de vedere, nu cred că o să revină arma. One for Glow, one for Clax. Util in the hands of Carrigan, smoke and a flash. Deci ascultă as well. Currently towards top middle, has the support of Rain as through the underpass 2 will crawl and the lurk out of the opponent's position will be Rops. This could be telling of an A split, but there's 3 players. This was like a very similar pistol as to dacă revine NaVi, nu cred că revine ca Sniper, dar nu cred că o să revină NaVi, adică joacă bine Wonderful. Nu sunt zvonuri, sunt băieții pe hălătăvă. Da, mă, nu, ce ai? He was the Palace boy, now we've been caught by Robs. Swapping sides, is this going to be an exchange of pistols? Rob seems to think so, making a pretty strong case for it as another bullet goosh onto Diladez. Finished off, Brokey finding it on the clock. 3 versus 2, not impossible, but most definitely improbable. Dacă vi se pare că se mai închide ecranul așa, mai clipesc eu, să știți. A fost vreun major în Spania sau în Italia? Nu, dar nu prea e esports așa mare în zona aia acolo. Adică în Spania au investit foarte mult Riot și au luat cam toate echipele de Counter și le-au mutat la Valorant. Iar da, să like și voi toți pe TikTok, da. Scuze, chat, mi-a intrat ceva nou. You mentioned it. Pistols being split. Scuze. In this conversation as FaZe. Știți care e problema? Că asta e doar așa, la modul un tease, știți ce zic? Dacă nu dați like, o să închid ochii de tot. Înțelegeți? Uite, pe TikTok avem 10.000 de tap-tap-uri și știți ce înseamnă asta? Mult rău de tot. Mult rău de tot. So FaZe, they should be good for 8. This one's about keeping it as clean as possible. Carry through as many guns as you can into the next. You do not want to be starting your march to the major in Copenhagen, somewhere that I'm sure Carrigan would love to get to play in front of his crowd. And they will make mincemeat of this B defense. 2 bodies hit the deck. Just 3 more to find right now and out of position. A bomb to be planted from Brokey. Da, am cont, am 100.000 de follower pe TikTok. Postez constant și acolo. Doar că la majoritatea competițiilor, mamă, uite-l pe Vlad, a dat 70.000 de share-uri la live. Mersi frumos, Gabi, Mario, mersi de cadouri. Doar că aici am vorbit când am cumpărat drepturile, m-au întrebat pe ce canale vreau să transmit și am zis că vreau să transmit și pe TikTok și au zis ok. Și asta e bine că, na, chiar sunt oameni care se uită și acolo, dacă vor după să se uite, de exemplu, nu mai vor să uite de pe TikTok, poate să mă pună pe televizor că mă găsesc pe YouTube, deci nu e problemă. I think the way the bomb timer works, Alex, is we're getting to learn about the HUD. Ce vrei și se blochează calculatorul la băieții ăștia aici, n-am ce să fac. Nu e de la mine, mă, nu e de la mine, uite, nu e de la mine. Vedeți? Nu e de la mine. E de la stream. O să se rezolve, nu e problemă. Să bagi o restart la calculator. I was admiring the glitchy bomb. Oh yeah, where you see it like pulsating. Yeah. Maybe I'm wrong. Maybe I'm completely off. I suppose the viewers as well. You know, we're all kind of acclimatizing to the new HUD. Bă, pe Twitch se vede la fel, mă? Oh, PGL's HUD, I should say. Nu e de la mine, ce aveți, nu e de la mine, e de la stream, așa se vede la toată lumea. Pe Twitch se vede la fel sau să încercăm? Dar nu cred că e același și ăla, n-are treabă. Is Rob's calling? Yeah. Okay. All right. Well, that's not bad. It's good to do window on top con. Let's do it. Let's do window on top con. Well, there's window. Bă, mă să mă spăl pe față, cred că se rezolvă dacă mă spăl pe față. We'll see when the top con comes into play. Is it ladder boost for Diladez, who has finds it, easy headshot to the side of the head, jump scare for Diladez, and down goes Glowing. Carrigan even catching a perfect timing onto C's. He's put low, Clack 6 feet deep.
Gata, am rezolvat. Gata, am rezolvat. Gata, am rezolvat, am mutat stream-ul ca să nu se mai întrerupă. Era prost YouTube, ok. Asta e că tu ai dat un ban și tot pe Twitch arăți, dar n-ai înțeles. Și care e diferența dacă mă mai poți pe YouTube? E același stream, Vasilica Serghei. Eu am plătit drepturile ca să pot să mă uit la meciurile astea pe live-ul meu, că tu poți să te uiți, Vasilica, și pe Twitch, și pe YouTube, și pe Kick, că PGL face live și pe Kick. Poți să te uiți unde vrei. Eu, dacă voiam să fac live cu meciurile astea și nu plăteam drepturile, nu puteam să mă uit, să redifuzez practic stream-ul, că ei mi-au dat și feed-ul lor clean al lor doar pentru mine, care e tot un feed de pe YouTube, doar că nu are comentatori. Și am întrebat, poți să mă uit pe stream oficial și eu au zis, da, bineînțeles, și am zis, ok. N-ai înțeles cum funcționează sistemul ăsta dacă îmi zici că am dat bani și că tot pe Twitch arăți. Care e diferența că arăt pe Twitch sau pe YouTube? Că tot pe streamurile oficiale mă uit, ambele sunt tot de la PGL, nu e ca și cum e diferit. Te dă mai prost? Da, pare că era mai calitativ un pic pe YouTube, vrei să vă mint? Nu? Ar se vedea un pic mai bine pe YouTube? Maybe Carrigan said, hey, listen, boys, in the best of ones, take some pressure off me, call something. Because the thing is, they all should have a very good understanding as a unit of how they want to approach the game. And if Carrigan hears something he really doesn't like or wants to overcall, he always can. The contributions from your very seasoned teammates in an environment like this, you don't Salut, stream oficial a picat? Salut, n-a picat. A picat poate pe YouTube. Că erau probleme și probabil se... Ce, nu mai merge pe YouTube? Cred înseamnă că l-au oprit ca să-l facă iar, mă, că se mișca prost pe YouTube. Cred că a picat calculatorul la care transmitea pe YouTube sau ceva, s-a întâmplat ceva. Și au câțiva că simplu se vine, dar locul ei crezi că poate fi reale. Iar începeți cu asta, bă, frate, terminați-vă că discuții proaste rău de tot, n-au sens, ești nebun, ăsta aberații. Sunt aberații astea, oricum, terminați-vă. It's just that saved M4 and some upgraded pistols. Window smoke deployed again, glowing standing to deliver, but now smoke will obscure his view. Nu la comentarii pe DigiSport pe astea sau cum? As Molly lands under window, Romp stretching his legs on his own. This is quite risky if he goes down without a fight, but A called clear. Mamă, de ce le trage Rops? Să-mi ziceți că revine, deci dacă mai are cineva, dacă are cineva cum să se uite, poate să dați o geană, vă rog, pe YouTube, să-mi spuneți dacă a revenit feed-ul de pe YouTube, că dacă a revenit acolo ne uităm pe YouTube înapoi, că se vedea mai calitativ acolo. Fabrice Roman a zis. Te-am văzut în trafic zile trecute, conduci normal, nu ca alții. Cum adică nu ca alții, Răzvan? Eu mereu conduc normal, bro. Adică mai ales de când am mașina asta nu prea e foarte mare și nu prea pot să fac manevre de-astea, să mă bag eu, să astea, adică... N-am, stau la coadă și aia e, doamne, ăștia, n-am zis eu. Ai picat la de pe YouTube? Ok. Unde se ține până la urmă în București, studiourile PGL. Asta la Nexus e primul meci al lui Nexus pe 19 februarie, nu pe 18 februarie. Gata, a revenit? Hai să ne uităm acolo, că se vede mai bine acolo ce ai la PGL. Asta e RMR. RMR. Ia uite. Se vede mai bine aici. Dacă am trăit clipa asta, dacă vine să credeți, ești nebun. Uite, se vede mai bine aici, e incredibil, suntem în 2024, se vede mai bine pe YouTube. In their campaign, we're in the RMRs, we're in Group A. 8 teams will be able to make their way through from Group A to the Major. Then 3 teams will go to the last chance qualifier, and the same to be said for Group B, which will be kicking off next Monday. We've got the Asian RMR as well as the Americas, so plenty of Counter-Strike to come your way, so we can get the 24 teams in total locked in for the PGL Copenhagen Major, the first CS2 Major. Come around quick, hasn't it? It has. Ideea este care e treaba, de ce se vede așa bine aici, că live-ul este 4K și practic noi ne uităm pe un downscale de la 4K, deci de-aia se vede așa lacrimă. Vrei să joc acum în București, frate? Da, frate. Mersi de follow, Alexandru Costache, Ștefan Tilică, NTZ, mersi de follow, vă pup, băieți. Ioel, Giurgiu, Ben, Alin, Ciornei, mersi de abonări. Where the conversation gets structured, obviously it feels like a must for the big names like a FaZe, a G2, I suppose Virtus Pros in that mix, Falcons, NaVi. It feels like for them this is a must. They must qualify for the major. Because for the orgs, that's an expectation. But for these young and hungry individuals who we've seen on our screens over these years, time and time again, either having a crack or making it, right? M-am uitat la HUD în dreapta, se vedea mai bine. This is about getting back to the upper echelons of Counter-Strike. This is showing that they can compete. E un pic mai bine, dar nu e mare diferență. Pe Twitch mi se pare că se vedea mai rău. This is a chance at
well, glory, because that's what qualifying for a major Mergem is. primul să căutăm seara asta, că sigur se prime. Îmi scrise un băiat la comentariu pe TikTok-ul pe care l-am pus că a găsit hotelul la care s-au cazat. Nu știu dacă sunt toți la același hotel. Well placed. Would be one hell of a nade. Oh, a bit deep. Narrow miss. I disbalance onto Carrigan though. Gone for the clear. A lot of work to be done here. Bomb to be committed. I disbalance deleted. As it's Rain prepared for the repeat now. Rob spotted out. Does get away. And it's another fight. Headshotting, boys. Left and right. A triple kill from Rain in mid while his team's hitting B. Yeah, all they were tasked with right there, Nine Pandas, was can you just clean up the lurk so we can focus on the site? And they couldn't even do that. Rain, 14 kills, impact felt. And that right there is the round in his pocket. Beautiful stuff. Yeah, Rain and Robs. Top of the scoreboard. Este o cresc în fața la PGL pe bune. Sunt trimite poze dacă îi prindeți pe acolo, mă. Sunt trimite poze dacă îi găsiți pe acolo. Ai văzut meciul lui Dom Niffield vs Simple? Am văzut că a făcut 49 Dom, 46 de fraguri Dom și Simple a făcut 20 cu 28. FaZe applying some dominance here in the second half. Yet to drop around after a competitive first half sincer, mi se pare că părerile sunt împărțite la HUD-ul ăsta. Mie îmi place personal HUD-ul. Mie îmi place HUD-ul, adică mi se pare nice. Mi se pare un refresh, merge. E mult mai bun decât ultimul pe care l-a avut PGL. E mult mai bun decât ultimul pe care l-a avut PGL. Ăla mi se pare foarte greu de urmărit. Mi se pare drăguț, sincer, chiar nice. But for Rain, perfect. No fun allowed. These guys are going to have to be working with just the sidearms here. 5-7s, Deagles. No Kev. And straight into an A execute, so trying to remove as many of the issues as they can. E chestia de obișnuință, mă, că țin-te și când am făcut HUD-ul la vertical. Toată lumea, domne, nu știu ce, nu știu cum, după când l-au făcut blast-ul ce tare e, știi? Adică e vorba de obișnuință și cu HUD-ul ăsta așa 3D. Mi se pare nice, e bun, adică... Carrigan looking for a fight. Tot asta după ce ne mai uităm la 2-3 meciuri o să ni se pare marfă. Feeling a bit frisky. Cred că iau cocoșat aici FaZe, sincer. And again, just reiterating, FaZe were the heavy favorites in this one. This is what they would be hoping to start their campaign with in the opening match. Oh, the bait. Rain does go down to Clax Teague, as Clax has actually got 2, and there's another. These boys have got Simple ar trebui să fie mai motivat ca niciodată? Nu neapărat. And all the frags they needed. Nu neapărat, nu ar trebui să fie. A fost și mai bun jucător la CSGO, de ce ar trebui să fie motivat, mai motivat ca niciodată? Nu. Poate e ajuns, poate vrea să mai joace un pic, să mai facă niște bani, să mai ceva, n-ai de unde să știi, adică nu e... Si și ea sunt la Rally Soul, am un tovarăș și barman acolo și a zis că în loc de apă bea vodka. Vă miră cumva că rușii beau alcool mult rău de tot? Și aveți, mă, calmați-vă un pic. Rușii sunt altceva pe... And it looks like we're going for option number 2. Yeah. I do expect that option number 1 will be around the streets of Bucharest over the course of this RMR. Acuzațiile alea, că nu denotă decât tu ești un jucător casual dacă tu i-ai acuz pe băieții de la Spirit care avea ceva. Sunt foarte buni Spirit, să știi. Foarte, foarte buni. Joacă foarte corect Cantorul. Situațiile le joacă bine. Ce le faci, Cardigan? Mo. Loses his head. Rain, he's just not stopping with these headshots. Clax, Molotov down position. There's a 3 versus 5 phase. Looking to commit now to this site. The whole squad bar Rain. Now with the bomb down, Disbalance trying to fight his way in. It sees just creeping into Rain for another comfortable escalation, and it puts Disbalance and Clax up agaast the odds. Already tagged. Nice try, Nine Pandas. Gonna finish the job. Ai, bă, Cardigan. Brokey will do it, and there you have it. Hai să ne uităm pe celălalt stream, pe streamul B. O, echipa mea preferată, Virtus Mro. Doamne, echipa mea preferată, Virtus Mro. Pe ce stream e NaVi chat? Puteți să vă uitați dacă e pas sau pe B? Au postat NaVi's voice comms? Ok, ne uităm imediat asta, că pare că se termină și aici. They certainly can. There's still plenty of utility though on the side of Saw. As
Sau de fapt, știi ceva? Lasă pe Virtus Pro, hai să ne uităm la NaVi's Voice Com, ești nebun că... Sau nu mă, nu, ne uităm la Virtus Pro, lasă că avem timp și la NaVi și la ăștia, lasă că avem timp. Hai să vedem și noi rezultatele. Până acum n-a fost nicio surpriză. Vrei să facem un de la cu predict, mă, la RMR în fiecare zi, să dăm predicturi la fiecare meci? Să vedeți dacă le nimeresc sau nu? Fac un document de la ceva? They have a HG, a couple of flashes, that wide swing, nearly yielding some frags. They're gonna get aggressive behind this one. Turns its back, it gets punished though. But at least Roman stands his ground to deliver one fatal blow to Norbert. The flashes and the push come in, and this side ok, stai că facem după runda asta, bine? Facem după runda asta, bine? Am copil și nevasta acasă, n-am mai jucat CS de 4 zile, îmi trebuie un capul de mort. Se vrajul. They're bare knuckle brawling right now on the bomb site, and the bomb is planted. Muteris on the rotate needs to support his teammate on this. No, dai mă cu Virtus Pro ăștia, ce e? The nades will be thrown out sure, but it's about the peaks, and Flick slices his way through. The follow-up frag on the headshot, and that's match point. Era top dacă era cu spectatori. Rămărurile în general nu sunt cu spectatori. Pare rău. Rămărurile în general nu sunt cu spectatori. Bă, avem deja 1000. Mă, eu zic 1800, avem 1600 de like-uri, let's go, boys, let's go, hai cu like-urile alea bune, băi. Hai cu like-urile alea bune. Hai că în 19 minute începe NaVi. Let's go. Hai, că începem. Bă, frate. Hai că suntem mulți rău de topul live, hai că începe NaVi acum, ai pus fantasy? Da, am pus fantasy. Am pe IME, Hunter, Hedrick de la NIP. Pe cine am mai luat, mă, nu mai știu, deci IME, Hedrick, Hunter, Adames și Magisk. Team Liquid sunt și ei la rămărul ăsta, nu ei sunt la ala pe NA. Mersi oameni și oameni de follow. Smokies, mersi frumos. Mihai Tamaș, mersi frumos. Apu, băi, thanks. N-ai ales boostere? Am pus acolo niște de alea, nu știu exact cum. Am pus doar așa să văd dacă nimerești jucătorii, că nu știu exact cum se joacă fantasy-ul ăla. De ce PGL nu organizează major în București? Internațional Dota au fost în stare să facă pe internațional. Internațional de la dată s-a făcut contextual, pentru că nu a fost disponibilă arena pe care se face de obicei TI-ul. Nu se mai facă niciodată TI-ul în București. Și aia a fost o chestie care s-a întâmplat contextual. La Cantă nu se facă niciodată pentru că nu avem locații pentru așa ceva. Nu avem unde să-l facem, nu avem săli disponibile și nu... Adică nu avem în București, dacă ar putea să fie în București, poate. Imele la Nexus și fac prag la sală. Nu știu, în Nexus sunt o altă echipă din ce știu care se antrenează, nu sunt NaVi. NaVi s-au antrenat, cred că au prag rumuri acolo. Te pop, Finar, mersi frumos că ai revenit cu membru rege! Ca pop! Hai că nu avem unde Cluj Arena. Da, mă, dar e cam... S-a făcut la Cluj și nu prea a venit lumea, deci nu cred că o să mai fac. Hai că vă zic sincer, singura locație care ar putea să aducă oameni să umple ar fi Bucureștiul, că e mai ușor de ajuns, că e... Așa te duci, vii în București, faci scală la Cluj. Mă rog, teoretic dacă se poate face Antol, dar ai putea să faci și pe ăsta, dar greu. Greu. Clujul nu are capacitatea de cazare pe care o vrea Valve pentru un major. Ok. Deci chat, NaVi joacă imediat, hai să ne uităm la NaVi vlog, hai să ne uităm la voice comurile de la NaVi. Bine, te pumne de 2 euro, cum se bagă pasul pentru major după rămără? Da. Voicecom versus Teamspeak și Apex, hai să vedem. Hai să vedem. Acum la fix încep NaVi, da? Skill sample. One more temple. One more. Один сибекс. Right side corner. In right corner. Go kill. I'm staying. Last two on A. No. Okay. I'm coming to them. Nice. Hey. Let's go, boys. Te-l pe gele, făcea calmă. Next stage. Deep one, right side. Stage. I'm smoking the bomb, chill. I'm sticking it, wait. Wow. I'm reloading. Guys. He's low. Nice, good. Very nice. Nice, Yusik. Thank you. Este patru bărbați. One more. Run. NaVi joacă 2 meciuri azi, da. Și Coi la fel.
La Coe este Adames. Avem 2 români în grupa asta și ei mei și Adames. Nice! Nice, good job. Come on! Break it now. Sure. I'm running as well. Nice, go, go, go. Păi da, mă, dar una este capacitatea de cazare pentru Untold, unde sunt foarte mulți locali care ar veni, mă gândesc, poate, adică asta e logica mea, băi. La Untold sunt foarte mulți care se cazează la apartamente de-astea închiriate pe așa, știi, pe... AP, I'm only here, bro. Camera! It's clear. Out! Yellow. Okay. He's orange! Kill him! Nice. Orange! Low HP. Nice. AP side. I'm only mid. Antrenorul aude, dar el nu vorbește. Bun picul ăsta aici. That's gone. Nice. Bun picul ăsta aici. Mamă, ce e comeback pe Anubis, incredibil. One more half HP. And then top camera. Camera. Kick there. I think he's there. Yes, yes. Mamă, Mandar, casă. Nice. Sick boy. Mamă, Mandar, ce derby. That means the player. Triple, snakes. Okay. I'm only default. He must be on behind. He's only default. Inside con. Con dead. Pillar. That pillar. Temple. Con dead. 2v1. Monk faded. Double pick. Nice! Bad malo. I have your con. Cares man. No cross. Apex, sandwich. That's sandwich. I have one palace. I'm coming city. Tetris. I'm coming city. Default, behind default. Nice. Op default. Nice, good job. Mamă. Ce bătaie le-au dat, bă, aici, vă, pe... Под окнами. И dead. Watching. More. I'm flashing. Temple already. And Please hold him. CT. He's temple. Coming. Temple left. Temple. Mamă, cum e? Băi, Temple ready. Temple, guys, he's smoking city. Temple. Mamă, murim. Nice, Valek. That's how we play, guys. Let's go. Temple, guys. He's Temple. Da, doar NaVi au la hartă lui Spirit, da. Sunt bun, mă, rău, Spirite, bă. Eu v-am zis de Spirit că sunt bun, frate, dar voi aveați de-alea de fraieri în voi, că domne, că iar le apărarea lui NaVi, că de-alea. V-am zis că sunt bun, Spirit, de la început, de când au început să joace de la play, v-am spus că sunt bun, gen, și că joacă bine. S-a văzut de când au jucat cu coach și cu baza aia, ca o bază super solidă. Au niște scheme bune. Să vedem, o să mai învețe lumea, cred, poate după RMR-ul ăsta. Și o să joace și Blast Showdown-ul înainte de Major, poate să mai învețe lumea până la Major, știi, că nu o să aibă timp să poate să schimbe tot, dar e greu, ce ai? Domnul că ăla nu face chestii by the book, așa. Nice! AP, don't. I'm with your B. I'm playing Shadow. I'm Close down, one more. Coming. I'm coming with you. I join you. I'm watching heaven. I have heaven. Dead. Nice. Holding me, probably. Close long. One on side. Close. Banana AP dead. I can flash behind you. Banana. Banana. Have reload. I can flash. Am răspuns la donație, dar a apărut mai târziu. I-am răspuns lunare de direct de când a apărut pe chat. Donația. Mie nu joacă, ba da, acum joacă NaVi. Maybe two guys. One more for sure. Let's kill him. That's good. I'm hiding. Late time mistake. He doesn't have kids. Together. Nice! Vezi că am fost la PGL și am putut face poze cu multe echipe. Ignite, tu nici nu stai în București. De ce minți? Trimiți oamenii degeaba acolo. Tu. Nice. Mai are șanse NaVi să câștige concursul? Nici n-am jucat NaVi. Nici n-am început să joace. I'm taking jungle. Ignite să moară, frații mei, stă lângă Târnăveni și omul zice că a fost el în București. Unde ai fost, mă, tu? Ia zi unde stai tu în București. Yes, he's mid. I'm behind. Na, lasă, nu, pune-le pe Discord, la zona de membri. Blitzcreep. Nice. I need that con. Yes, flashed. Only one. Dead. Guy. Town. Gone. Yes, out. Одна хп. Я живу. Yes. Право взял тебя. Право взял. Nice! Good shit, boys. Yes, I have doors for you. I dropped your smoke. Cross water, take guys, cross water. I'm going temple. Ce comunicare mixtă au început să aibă NaVi, ați văzut? Mai vorbești și în rusă un pic, mai alea. Pushing. See lobby, guys. Nice! Ce ia băcălim Mihaiță cum încărcat ăsta, a încărcat și cu strafe. Smoke.
Aduc eu molly. Right, one is. One sorry. Ce sunt capriți să fac upset? Nu știu, Macao, nu știu, multe, o să fie surpriză, zic eu. Headshot. Push him. I'm going. Nice! Sick, Miha, good idea, bro. Sick, Miha. Good idea, bro. Thank you. Taking one. I have your One pushing one. One more. Marble gap. Don't see me. He's speaking. One camera. He won't fight. Aoleu, ce face Wonderful, băi. I'll hold you behind. Let's close. Mamă, ce a făcut Wonderful aici. Te prășcheți, Paul. Te video, blядь. Ce poți să faci, că abia dacă e prins când la țigară, i-am văzut doar pe YouTube. Da, nu știu, poate a fost de ieri, mă, poate a fost de ieri la Media Day, când era mai lejer, cine știe. Let's go, yes. Con. Nice. I'm running. Miha, speed. Con last. Nice! Guys, let's go. Pillar, I think 1, 2. You jumped up. Nice smoke, Nice, let's do. Asta a fost a doua hartă cu Apex, mă? Da, bă, a fost a doua hartă, mamă. Am și uitat ce derby a fost cu ăștia. Am și uitat ce derby a fost cu ăștia. One moment behind boxes. Behind boxes. More behind boxes. One behind boxes. Two behind box. They're coming. Behind boxes. Holding right side. Jungle. Extinguished. He should be low. Valera, I dropped the AK cord. Oh, it's very good. Guys, 10 HP. Nice. That's short one. Dead short. I'm coming out short now. Let's see con. Bench. In con. One more. Dead. No, you're one B. Out B. One more. I'm holding cross. Out down B. Holding right side. Rocket. I watch the rocket right side. I watch the right side. Low. Mă, uite-l pe Alexei aici, geam. Rămurul la București, da. I'll pick ramp. Și că, bă, ziceau băieții pe chat că, na, adică că ar sta o parte din jucători la Radisson la hotel. Iar, bă, ăla să ținem la PGL în pripera, îți dai seama, adică, na. Doar să vă info, da, Mihai comunică cam cel mai bine, el și cu Alexi, că s-au jucat mult în echipe internaționale și Gel comunică bine. Wonderful și Beat comunică prost momentan, da? E greu pentru ei care... Uite-te pe chat la membrii. Flashing above bench. I have con. Why? Together, boys, please. Nice. Bench. I don't take. Where is it? Nice, good run, boys. I'm staying in con. There's some stuff. I'm hiding default. I'm hiding default. Mamă, ce bine s-au băgat aici, amândoi. Yes. Palace. Can you do turbo? Atenție! Nice. One more finish. I mean, I have no... Ai văzut ce ai zis, Mihai? Can you do turbo? Cred că făceau amândoi pic. Cred că turbo înseamnă ca unul să facă pic de aici de pe scări și unul de jos. Asta cred că înseamnă turbo, că l-a intrat can you do turbo și gen... Au ieșit ăla în același înainte să facă turbo. Flash pick. One jungle. Yes. Flashing now. CT, Robs. Holding CT. Nu am pus nimic, m-am mințit. CT Robs. Can I plant for short? Cred că îl băgăm în temniță pe Black Knight, ia să vedem. Dați un pic să-l băgăm... Nice. Nice, boys. It's short. Dead short. One more shot. I killed off. I'll flash. Window dead. Flashing. În primul rând, ăla nu arată ca tine, Black Knight, ca idee. Și în al doilea rând, bă, ce generație de copii, de vă puneți poze cu un jucător și vă blurați fața. O, băi, că n-am 7000 de femei pe live, ești de bun, nu interesează pe nimeni cum ar, suntem toți, ești de bun, ne curge din gură la toți și vă blurați fața, la ce vă... Să moară frații mei, de o să ajungeți ăștia de sunteți generația Z, o să ajungeți în 20 de ani să nu mai știți cum arătați când erați mici, că voi toate pozele le aveți așa. Și dracu vă brulați fața atâta să moară, frații, uite, vi se pare că știu vreo minune de băiat pe aici sau ceva sau... Oh, uitați pe oamenii mei și numai așa își brulează fața, totul, pune mojuri pe față, o dracu, nu o să mai știți cum arătați în 100 de ani, ești de bun la cap dacă o să trăim măcar 20. Bă, oamenii nu o să mai știe, când o să aibă 30 de ani, o să zic că ia să ne uităm la poze când eram mic. Și o să vadă doar corpurile, gen o să-și facă outfit check pe pozele vechi, dar genii nu o să știe cum arată când era, că toți... Dacă e posibil așa ceva, stați un pic că vă arăt că mă apucă spumele, ești de bun, stați un pic. Deci, dacă e generația asta, mă, ce e? Generația trepări, Black Knight, de omul are căști de 10 milioane și se auzea, zici că vorbea pe Paicosul Alexandra, mâncați și curata, că vedeți cum se auzea, trebuie să zic să dea 2 click-uri pe browserul ăla. El are căști, mă, ce e, ești de bun. Fiți atenți. Fiți atenți, chat. Pardon, scuzați-mă, că m-a toate scenele aici. Uitați-vă și voi. Generația Z. Și a făcut poză cu Xantares, da?
frumos haulul de pe Panda, bai tot ce trebuie, bam, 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 jerdănia, frumos, bam, bam, bam. Omul, da, așa, bine că n-ai cu poză așa cu el sau cum se fac alea, gen, nu știu, așa. Ce îmi place să mă fața aici, de bun, crezi că te critica cineva, că mamă cum arăți, că nu știu ce, oricum arăți mai bine decât 95% probabil dintre noi ăștia care se împăceat aici ne curge din gură. Nu vă mai blurați, mă, frate, fața aici, de bun, că o să râdeți de pozele astea aici, de bun, peste niște ani. Acum aveți impresia că, domne, că dalea, că nu, mă, ce aici, de bun, și cele mai tari poze astea când sunteți mici. Dar asta nu e, ce mă, asta nu știu unde e poza e făcută la Mișu, de fapt e în București. Nu știu unde e făcută poza, nu știu unde l-a prins pe Xantare, zici, de bun, cred că i-a cerut o țigară. Are ceva un șerățel la pare. Pă bune, bă, nu vă blurați fața, ce aveți și că sunteți nebun la cap. Bă, blurați fața că ce ești, mă, crezi că e cineva mai... Bă, toți bă suntem urâți, toți suntem frumoși în toate felurile, nu vă mai blurați fața. Asta e că am intrat pe PGL și e pe celălalt PGL. Nu, pe bune să mor, chiar o să vă pară rău după. Chiar o să vă pară rău după. Medicover Pipera e tot pe acolo, pe lângă, pe bulevardul Pipera, pe acolo. Are dreptate, am glumit, m-am exagerat și uite-l pe ăla că am erupt așa, da, băi, și cu bigule ușor, băiatul meu, că mai glumim și noi, suntem pe internet. Tare, să ai și tu 50 de lei până mâine. Ai și tu 20 de lei să bag și o baclava de la Dristor. Bă, deci jur, deci în ultimul timp toate pozele, bă frate, deci e vorba, toate pozele pe care le-am cu oameni mai mici ca mine, nu neapărat, cu oameni care au, să zic, sub 20 de ani, toți au emoji-uri și pe chestii pe față, își pun chestii peste, gen, orice, dar în mare parte emoji sau își pun un filtru de la de să nu se vadă fața, în mare parte. Toți oamenii care sunt mai mari și gen, na, care au prins și jucatul în spatele blocului, pun poza normală, aia, și scriu, bă, n-am ieșit prea bine, sau o las așa că oricum nu știu, bă, eu, vă zic eu în toate pozele ies cel mai rău. Adică dacă vouă vi se pare că ieșiți rău doar pentru că vă știți pe voi. Eu mă știu pe mine, în pozele alea sunt mutant să moară Jeana în mare parte dintre ele. Adică dacă niște poze de alea, am un ochi mai sus, unul mai jos, mă uit invers. Nimeni nu iese bine în pozele alea, chill. Nimeni nici de bun nu iese. Dar Ryson cred că stă că acolo am găsit pe Martin Garrix, nu care vreo treabă, dar că n-au oamenii de mare speță, se duc la hoteluri de mare spiță. Vezi pe React poza mea cu Santares? Bă, hai să facem și giveaway zilnic astăzi, frate. Că am uitat de el, ești nebun. Am uitat de el, sorry. Sorry, not sorry, man. Vă bani niște Queen J-Gord ăstea. Vezi că a pus mare poză cu Nico? Păi hai că i-a prins, mă, pe jucător, n-am mințit. I-a prins, cred că la Media Day, mă, Bandit, ești nebun și Black Knight, Bandit. Bă, ce suntem 3600 de oameni pe live, începe meciul NaVi, băga și fă un like acolo și mi-a scris Nico să-i trimit 100 de euro până mâine că s-a pierdut prin fundul ăla. Am câștigat ăsta, n-am pierdut, frumos. A pus poză cu Nico? A, frumos, vezi, Black Knight așa, uite, să moară Jean. Bă, nici măcar n-ai vreo problemă să zici că ai vreo problemă fizică să zici că ai avea de ce să te ascunzi, adică să mor. Dacă aveai vreo, nu știu, aveai un ochi mai sus, unul mai jos, înțelegeam de ce eviți, mă, păcat să văd așa. Uite, pe ăștia au ieșit cu alea din studio afară. Bine, de fapt, vrei să vă mint, când plouă la sală și îmi pun alea în picioare, de 3-4 ore am venit direct cu ele până în mașină, mâncați și grata. Chiar să mor de nu, ești chiar ok, nu înțeleg de ce ți-ai cenzurat fața. Așa, asta vreau să văd, față, să vedem cine ești. Și acum hai să vedem cu toții de Black Knight. Glumesc, domnule, chiar ok. Nu, cred că e bună poza, dar așa se vede pe Discord. Nu, e bună poza. G2 cu Into the Bridge, se joacă Anubis, ok. Ia măi, chiar ok să mor, chiar, de ce râde? Bă, nu vă mai puneți de alea pe față, credeți-mă, nimeni nu iese bine în pozele alea făcute așa. Pozele alea în care ești bine, pozele alea făcute în lumina perfectă, în unghiul ăla de știi tu că ți se pare ție că arăți tu bine, că da alea, calmați-vă, nu vă mai preocupați atâta. Așa, bun, hai să dăm user giveaway. Carry giveaway privat. Asta data de astăzi, la ora 8. Linkul meu de YouTube. Așa. Și băi. Eu special code. A plecat.
surprised when he joined NaVi initially, and I completely agree. I think on paper, this is a team that you look at and you're like, Christ, man, this is a solid outfit. But for whatever reason, they haven't quite lived up to that potential. And he's one of the main reasons that you'd have to say that this is a hype roster. Wonderful, the Orpa, this young guy, comes in, has done a great job, is typically posting up the big numbers, but they're not getting the results. Yeah, that's what hurts, right? But sincer, you kind of look at it all and like bit by bit, you're like, atâta timp cât, vă zic sincer, cum văd eu asta cu fake-urile, eu n-aș purta, adică mi-aș lua oricând chestii care nu sunt fake, exceptând tricourile astea de fotbal și cu România și cu alea, da, că e păcadele. Deci lăsăm la o parte că nu mi-aș lua gen haine de-astea de care să le port pe stradă și așa fake-uri, atâta timp, poți să iei ce vrei, atâta timp cât nu te lauzi gen, uite mamă ce am eu, uite am Rolex la 1.000.000 și cu toate alea din fake-uri și nu te lauzi cu ele și să le sufere altora cu ele, o să porți ce vrei, că oricum nu mi se pare că hainele nu mai au, nu că ar fi avut neapărat valoare, dar mi se pare că nu mai e vreun reper în momentul de față la ce haine porți pe tine. Adică hainele care sunt foarte, foarte scumpe, nu știe nimeni de ele că scumpe și hainele pe care par scumpe, pe alea le are toată lumea, efectiv, adică nu vă mai stresați cu alea, purtați ce vreți. Cu brandul cât mai mic e cea mai mare șmecherie. Vezi story NaVi imediat. Azi niște toată lumea are orice, ești nebun, nu vă mai preocupați. Dar nu zic ale tale Black Knight, nu, ca idee, în general, nu mă refer de tine. Lol, marfă story-urile, gen. Au pus story cu Wonderful și I think you are wonderful, după care From GL a zis I will give you all the joy and love. După cu Ime, babe, I'm in love with you. Cu Alexi B, will you be my Valentine? You increase my heartbeat. Bune! Da, brandurile cu adevărat scumpe, nici eu n-am auzit de ele ce am văzut am auzit niște nume de-astea. Mai e un băiat ăsta de vorbește pe TikTok de branduri de-astea scumpe. Când zice că un brand ăla să mână, frații mei, îmi blochează creierul. Adică n-are treabă, ce ai? Te pup, Tibi, te pup. Bă, băgați și voi niște tap-tap-uri acolo pe TikTok, începe NaVi dacă vreți și aveți plăcere. Să rămână mult. Sunt și vedete în România care rup fake-urile și din cauza asta alții simt nevoia să poarte la fel fake-uri sau cea. Deci calmați-vă aici, nu vă mai preocupați așa, bă, personalitatea e cea mai importantă. Adică știu că pare că la început totul e de flex, de alea, dar când o să se treacă la adevăr, la lucrurile care contează cu adevărat, o să vedeți că hainele nu sunt așa de importante sau alte chestii. Acum, dacă tu pui pres pe ele, n-a zis nimeni să nu-ți iei, dacă nu pui pres pe ele, n-a zis nimeni să nu-ți iei. E chill. Sunt într-adevăr și multe haine mult mai calitative, general hainele mai scumpe, nu toate. Am luat tricouri mai scumpe și au fost jale, gen cea mai proastă investiție. Am și primit cadouri niște chestii mai scumpe și nu zic că au fost făcute cu rea intenții sau cea, să nu înțelegeți greșit, dar calitatea materialelor erau mult sub Zara, de exemplu, care, na, e ca și cum e vreun brand ăsta mega ultra wow. Deci, și, mă rog, Zara în general mi se pare că e un brand ok. Is a really fun map to watch and also play. Like, you're not bottlenecked in like on some of the other maps in the pool. For example, you could argue maybe even Inferno. Maybe that's one of the reasons. Decât fals într-o haină originală, mai bine originală într-o haină falsă. Unde ai văzut o vastă asta pe TikTok? Dar te și recomand să-ți comandă prietenii după ele și să-ți mă ce se întâmplă acolo. Bă, am auzit că sunt niște chestii foarte, adică se întâmplă chestii destul de nașpa acolo, în ideea în care condițiile în care lucrează angajați sau ceva, da? Sunt multe pe care, adică de temuși de Shein se știe, de restul nu se știe, adică sunt 100% convins că și sunt multe alte site-uri și chestii în care la fel condițiile sunt poate mai rele, dar nu se știe de ele, adică cumva, na, depinde de tine. Dar vedeți că am dat drumul la giveaway zilnic în descriere dacă vreți să participați la perechea de mănuși a zilei. Când te duci la plus auto cu viră în picioare și zici că vrei un chiob, crezi că te bagă în seamă? Dar de ce? Na, nu știu, o comparație cam prea așa, nu știu. Adică, ce contează? Ce contează ce e în picioare și ce contează ce mașină conduci? Absolutely. Looking good at least in terms of the conversions and how this game's going to go. Issue is
Virurile au fost adea și copilăriei mele. Proști ca Adidas, adică se rupeau foarte des, dar erau și foarte affordable, adică îți permiteai să-ți iei. Erau accesibili rău de tot. Joacă în Piperada, la ce hotel și care la Radisson ar fi, da. Contează, frate, ești România. Bă, când era pe mai mic și vedeai că tu un brand pe unul și pe altul, știai istoria asta, bă, ăla are bani, știi? După, în ultimii 3, 4, 5 ani, când au început să se poarte foarte multe fake-uri, toată lumea are brandurile alea. Chiar dacă sunt originale, chiar dacă nu sunt originale, nu mai are nicio valoare, pentru că când toată lumea are un lucru, nu mai are valoare, înțelegi? Adică, sau nu o să mai mergi pe să zici, mamă, uite-l pe ăla, are Balenciaga, o să zici, de unde e vărul meu, știi? Adică, irelevant. Nu mai contează, calmați-vă. Luați-vă haine care să vă pafeze pe voi, ești nebun. Mergeți în vacanță și izolați-vă, citiți când deschideți gura să aveți ce să ziceți, că nu vorbesc hainele alea pentru voi, nu dă nimeni 2 bani dacă ești full Prada, dacă deschizi gura se... Bă, să știi că sunt persoane care dau bani pe tine dacă ești full Prada, dar nu înseamnă că sunt persoanele neapărat potrivite. Sau poate asta îți dorești tu, poate îți dorești vreo prințesică de asta să zică, a, viața mea e bani alea și... Depinde ce îți dorești de la viață, să știi. Nu e greșit să-ți dorești genul ăla de relație doar de aparență sau ceva. Adică, pentru mine ar fi greșit, dar din nou, tot ce înseamnă corect sau greșit este full relativ. Dacă ție ți-ar plăcea să ai una siliconată care să nu scoată prea multe din gură și tu să fii un musculos care să nu dai drumul prea scurt, poți iei așa din ce zici viața mea, nu știu ce și atât, da? Dacă ție asta îți place, cine sunt eu să zic că e greșit chestia asta, adică, bune. Adică, din nou, fiecare să facă ceea ce îl face fericit, important este să fii fericit, dacă pe tine te face fericit că porți fake-uri, do it. Dacă te flexezi portând fake-uri, na, e o ipocrizie foarte mare pe care n-aș putea să o înțeleg. Ajută cu ceva pentru esportul din loc că se joacă aceste meciuri din România? Nu. Adică ajută așa în ideea în care se mai creează engagement și na, mai află lumea, uite că vin jucători aici și alea și alea, dacă am atât, adică în rest nu. În rest nu. It shows I was there. It brings back memories. It's awesome. It is cool. It is cool. I do like as well, by the way, one of the little things that we're seeing more and more now, especially in this environment, you get all the little talismans, all the little differences. We're seeing a lot of Pokemon that I've noticed. There's quite a few plushies actually that are out on the tables for Navi. I believe I saw there was a chicken for Wonderful, some kind of Bulbasaur maybe at the end there for Alexi B. Se plătesc tase la Premii România, atât ajută? Nu cred că nu e niciun ban aici de la RMR. Da, nu e niciun ban, nu se plătește nimic. Poate dacă PGL-ul dau bani, poate dacă dau bani PGL-ul, dar cred că se impozitează în țara respectivă, nu mai știu parcă cum era. Sau se impozitează diferența, explicase Vlad la un moment dat. Haide băi, haide Navi, dă-le gol! Mamă, Ancient, mâncați-și gura ta, Movistar Koi versus Navi. Let's see if this one's going to be. Avem doi români aici, așadar vreau să respectați ambele echipe. Adames la Movistar Koi și Ime la Navi. Let's go. Ancient again the play. Let's go. And it'll be Navi starting on that CT side. Și smoke intenționat sau? Break the deadlock through middle. I believe hailing from Romania himself. Nu dau seama dacă o grești intenționat. So he'll have a lot of things to say about this one. Oh, Davi G heard the footsteps. But Alexi's able to just dart back out of there again. He has the utility. Important kill. He is wonderful with those Julies, and he's going to rip straight through Just. Bravo, boy. A 4v2. Bravo, boy, 4v2. Still a decent chunk of time on the clock. Minute and 9 seconds left to work with. But you're going back towards middle, and this is Bit's domain. Bites the head off of the first, but runs out of ammunition. The clip is dry, and he's left dead and buried as Adam S claps back. The only 2 frags found into this round have come by his hands. 55 de secunde. Bombs drop though, Vince, and time is starting to tick away. Adam să l-am la fantasy chat. L-am simțit pe Adam că e concursul lui. L-am simțit pe Adam că e concursul lui, l-am la fantasy. Nice, come on, you Navi. Bă, dă pe stream-ul pe Navi în camere. Removes it with haste and dials in his second frag of the round as well. And Navi
of the winning ways. We saw glimpses though that Movistar in terms of their aim, it is crisp, Jackie. Like they're not that far behind NaVi when it comes to their firepower. Important se întâmplă pe hartă, nu doar se întâmplă pe lângă tine. Proximity chat are sens doar în anumite jocuri. Jocuri horror sau dar proximity chat e o chestie care e absolut inutilă în Counter. Și oricum lumea nu folosește chat-ul la nicio competiție. Absolutely, and they're going to be down for that again here because they do fantasy. have După vă zic de acum ce am Mime, Adames, Magis, Hunter și cu Hedrick. Asta e echipa pe care am pus-o la fantasy. Am pus românii. It's AWPutin actually, pardon me, that has it in first. Takes a couple of și speculative după mai luăm niște jucători care să intre în buget, cum ar veni. If he goes for this peak, he does potentially give himself up to AWPutin. So he's going to be just shoulder peeking this for the time being. He also has a second unit just behind him. The two of them can try and lock this one down. Oof. Emma dives round into cave. Ideally as well, you're probably hoping that the bait worked to reel them in so the MP9s could sing with a two-player setup inside of cave. Instead, it's JL that's scrapping down on ramp, and they're all freebies, Vince. This Famous is just slaying its way through everyone. Against the Eco, he's absolutely bashing. He's nice. Come on, you NaVi! And Alexi B will get the last follow-up as he takes down MYPROTEIN, and they take the second. Toată echipa Nexus nu ești român adevărat. Echipa Nexus are o altă grupă, asta e grupa A. Eu am grupa A, eu am făcut fantasy pentru grupa A. Nu am cum să fac fantasy pentru grupa A și să iau jucători din grupa B. La grupa B o să iau 2 jucători de la Nexus pentru că doar 2 jucători am voie să pun din aceeași echipă. N-am cum să pun toată echipa Nexus. O să iau 2 jucători de la Nexus. Cel mai probabil cred că o să iau pe Xelo și pe BTN. Cred să văd, adică o să iau Eagle-ul pentru că Eagle-ul e foarte ieftin și o să iau pe Xelo care o să fie un AWP, cred că ieftin raportat la ceilalți, după care o să le iau pe oamă, de fapt, da, o să iau pe așa, o să iau și pe regalii, dar nu știu, trec la Defender sau ceva de genul și îl pun gen că o să facă multe fraguri pe Counter, gen iau 2 sniperi, și le iau și pe Volt și o să mai iau pe cineva să văd cine mai am buget, adică o să fie ăștia 4, o să iau 4 români și na. Sau poate le iau pe regalii și îl pun pe, nu știu, pe Raga. Ca să n-am conflict de roluri, eu știu, văd. Și la fantasy e o chestie de asta, ți alegi o echipă și dacă jucătorii te joacă super bine și îi pui pe rolurile potrivite, câștigi niște chestii, dar nu e ceva. Este de faro, Diana, Robert, mersi mult de tot. Dorin, mersi cadou. Adică o să văd, o să iau gen... Adică orice ar fi Volt și cu regalii o să fie în echipa mea de fantasy. S-au făcut, mă, au schimbat jucătorii? Au schimbat jucătorii, nu că ei mei era în dreapta și era 7 și acum l-a pus 2. How does NaVi contain the situation from here? Well, Imma's decided he doesn't want any part of this cave experience. He's going to back away and allow JL to step up. FAMAS spray isn't quite on point, and the AK will punish. Second FAMAS up to the chopping block, but this time it's Bit that finalizes JL's damage. These trades, though, looking good so far for Movistar Koi. In a 3-on-1, Wonderful stands, and he remains with his MP9, but not for much longer. And that's what Movistar Koi have up their sleeve. Success. Dau mai încet un pic. It's exactly what you want. Instantly come in with the full stop on NaVi. Au venit și camerele, da, au făcut ceva, da. Of course, it's not instantly going to be you breaking the bank and running away with things. It's just the means to an end. A first round to get you into the groove of the game. For NaVi, unlucky on some of the angles they're holding as well, Vince, favoring an awful lot of Famases there, but just not quite getting the shots off. Dacă avea aici ei mei, mai omora unul și Bit cred că mai putea să ia unul cu el, adică ok, fair. Să vedem dacă au reparat site-ul NaVi, că au jucat destul de prost cu vreo 2 meciuri. Ok. That's not good. Touchdown from MYPROTEIN on the NaVi G. Unfortunately, for NaVi, though, they still find themselves a player behind. Interestingly, they didn't force into this round. They're going to just hold fire, get some upgraded pistols. They are going to
definitely have to retrieve that bomb site though if they want success here, and with bit Joacă low cu două HP, perechi de căști, probably a mereu se safe joacă cu două situation perechi de for căști. him and Movistar Koi in prime position to take the 2-2. Am dat stream mai încet, nu e bine așa? There was a bit of shrapnel dealt from teammates. NaVi sunt român, nu, IME e român și de la cealaltă echipă este Adamez, jucătorii pe care vom susține astăzi. Din păcate, primul meci joacă fix între ele ca echipe, dar după la a doua serie de meciuri care va fi astăzi, o să putem să-i urmărim separat în funcție de rezultatele meciurilor, o să vedem cine cu cine o să joace. He's gone to the public swimming pool, Vince, and dipped his toes in, but it was not a very pleasant experience. One of those outdoor pools that has the IVs and the nasty stuff in the water. But out he will pull. They do save the AK. And alongside that, the deagle in the hands of Wonderful, who could go in for a glass cannon. He's at that $1,400 threshold. Problem is, I feel like H is really need utility on. It's so important. You got to, man. The CT side, it feels basically unplayable at the best of times. Destul de puțini jucători, adică destul de puțini care se uită, mai ales la competiții de ăștia mici. Că în general jucătorii mici nu prea se uită la competiții. Trataj de modurile mai casual și așa. Degeaba bag vot, că nu să voteze real și așa. Adică eu văd cu ce oameni mă întâlnesc pe stradă, frate. Văd ce oameni mă salută când sunt în trafic, când mă văd așa. Adică văd oamenii care mă recunosc în general. Adică dacă e un grup de copii mici. Bă, v-am zis, bă, ăștia Koi joacă foarte bine pe trade-uri, foarte compact. Uite și acum, s-au omorât doi, dar au făcut direct trade-urile. Minute and 25 on the clock. Bomb has been kept way back onto the dodo. He hasn't been spotted, so the information of at least where they're gravitating towards isn't there. I don't know where the T's are posturing right now, and that is going to be a wrap back towards the B bomb site. LXB's domain. He's on the back site. Wonderful coming in from middle. We'll get a lot of info for this, Vince. Currently, bă, nu văd de ce și-ar suferi vreodată românii între ei, adică mereu mi s-a părut că la competiții de-astea, după ce că abia avem câte 1-2, nu o să suferi niciodată, o să se țină între ei. Am vorbit cu Mihai și la Manger, a vorbit un pic cu Volt. Îți dai seama că ei se întâlnesc și... Opa. Oh, but he loses his head. Alexi has to go huge. Gets one, but that's not going to be good enough. Traded out. And now Wonderful, you can see from his body reaction, he's like, mate, why am I in a 1v2 here? We had the reads, I pushed A main for you, you had everything you needed, all the bits of information, and now the pressure is on his shoulders. You just saw that little shrug of his shoulder. He is going to be going in. It's speculative, though. If this HE doesn't get the touchdown kill, I think he's going to pull the pin and just back away and save. Dar eu v-am zis de... Eu nu știu la ce competiție n-am uitat la Koi. Joacă foarte bine trade-urile, mereu. Mereu. It's one of those where it probably is saying, you know, with the timing, play safe, stay alive, let me clear A main, okay, it's a B play. E greu meciul ăsta lui NaVi. Frustrated, realizing it's probably not worth the round at this point. Then you give up the lead as well. That's the difference maker with this now. It's not an opening round for Movistar. It's finally them actually taking control. La 3-0 ești calificat, te califici cu 3-0, 3-1 sau 3-2. 3-0 e foarte bun pentru că te duci direct la următoarea etapă. Dacă te califici cu 3-1, mi se pare că e derby. Poți să te duci acolo, poți să... Omul l-a omorât prin sau nu a ieșit. Dacă mai omora unul, Alexei... I think it was that moment for Alexi, you know, he's going to feel, you can see him shaking his head there. He had the position, they shut this round down with 2 kills. La close am uitat la Koi, că în rest nu joacă nicăieri, care că au jucat la Pro Liga anul trecut, ce ai? To JL, I mean, he just got wrecked around the corner from Stododo, you just tip your hat and say fair play, man, it's a great shot. But now, as you mentioned, they can go in for a half buy. Far from ideal, though. 2 M4s, some Deagles and 5.7s thrown into the mix. And Wonderful getting aggressive. Ai, de ce nu moare ăsta? A lot of damage, but no kill. He has to pull the plug and get out of there. Să murea asta, ce bine era aici runda asta. Mai aveau și un NES. Era și mai aproape să-l ajute. Lexi acum mai haidare, dragi, că ai haid. Dar nu mai e Challenger cu Legends acum. Mi se pare că Legends Stage a devenit Champion Stage și Challenger Stage a devenit Open Stage, ceva de genul. S-au modificat denumirile, atât tot. Mersi Gabi de cadouri, mersi de follow. Pasi Tudorel. Rebecca, Random Cosas, mersi frumos. Mihai Tamaș, mersi de follow. LMS and Mopos feeling the most of that. 18 HP and 73 respectively. So although Movistar, they're playing this one intelligently at the moment, at some stage they're going to have to push forward.
Mamă, se duc ca, mamă, se 4B, bă. It seems like that call has been made, Vince. So the bomb goes for the safe rotation path through spawn. Everyone else sets up. Red room is smoked off. They've all gone for the heavy stack towards B at this point as well. After the information gathered, the nade giving the audio cue, and then thinking it's going to be a B play, but it's towards A. And right now, bits to fruition. Movi. Și băi, NaVi, băi, ce e meci frumos! He was alone. He knew he needed to stall time, and he got 2 kills for his troubles. Și băi, NaVi, ce rundă frumoasă! Individual performance from Bit there to stop the rot, to stop them getting onto the site. Și băi, NaVi, ce rundă frumoasă! Round Jackie, they kept 4 players alive. They traded up to 3 AKs and an AWP. That is a payday, the lottery they just effectively won. Oh yeah, mate. That's a trade that you would take any day. No, I also do love how every time we've cut to Alexi B cam, he's kind of had his own theme music. He's just that much of a main character, Vince. He gets kind of the extra edge, you know. He's like the protagonist of NaVi. He'd be the one running around doing all the basketball type shenanigans. Au dat quick sim runda asta. Captain Finland kind of thing. Au dat quick sim runda asta. Grupa cealaltă când joacă pe 18. Just with the flag in the background waving behind him just saluting. Oh, that's good. Oh, mate. A fost bar. Joacă la București, da. În Pipera. În Pipera. Here we go again, back into the grinder, and it's Ema with one, was so heavily flashed, it felt like he was flashed for 10 seconds. Mamă, adevărat, au dat ăștia toate flash-urile. Uite, nu mai au niciun flash ăștia, Movistar. E bună runda asta aici, că poate să controleze iar NaVi meciul. Au luat și big flash. But they're in the back garden. They are cooking up some beef. Alexi B looking to start a bit of a fight on this one as well. Următorul meci al NaVi nu se știe. Deja au terminat meciul ăsta și mă întreb de următorul. Nu se știe, depinde de program, nu știu. Depinde dacă pierd, depinde de rezultat. Bombs lurking towards the bottom of the ramp as well, and they've got the nades for it, Vince. They've got the utility to force the CTs off angle and set the idea they're going up the ramp. This is where you need to be proactive here on the cave push. Nice down to Captain Finland himself to try and lock this one down, and he does have NaVi G on the other side of that. Do they check this angle? Oh, Alexi's given up his back, but the timing here is so important. Although NaVi G may have got the kill, now Alexi knows that his back is compromised. And Wonderful can clean this up, but he's missed the shot. Does he get punished, though? Oh, no, Wonderful may have just thrown this away, but does make the most of it. That's valuable time, though, Jackie, and also valuable amounts of resistance that's been propped up from Movistar allows this post plant to just tick away. It's going to be another round to the tees. Mamă, ce prost a jucat 4 la 4 ăsta. Got to get away and hold on to the AWP. And again, that sinking feeling creeping in, realizing it's another round where a couple of small details could have made it very different. Care mă stă spate, că nu stă așa în spate. Movistar play it smart, back off. Keeping those weapons in fruition and bringing them into the next. NaVi acum. Back and forth. Pot să canes. Mamă, ce bună era runda asta pentru NaVi. Bine, și acum și asta e bună dacă o iau, dar the script that NaVi were hoping for. By no means at all. And we talked about it in the lead up to this game. Te l-a omorât pe Adam, dar aici l-a omorât David. Them perform multiple times in the qualifiers. Tenacious bunch of players. I said myself, they were like 5 or 6 rounds down multiple times. There we go again. He's having a rave now. It seems a bit out of place considering he was shaking his head. He wasn't happy about that one. It's so good that it is just Alexi B every time, man. Like, you know what the funny thing is? That's not actually even on the stream. He just carries his own Victor, mersi frumos de mesajul acesta frumos pe care mi l-ai acordat și pentru donația de 5 euro. Să rămână mult de tot. Physically won't sit down unless his boombox is there. His hidden talent. He's an amazing dancer. Thanks, man. Thanks. I saw his warm-up routine. He was just having a breakdance. Marius, de asemenea, mersi de follow, mersi de follow. Mulțumesc frumos și pentru like-uri, avem 2457 de like-uri, cred că putem să facem 3000 de like-uri chat, dacă vreți să fiți de treabă. This may all be false, by the way, just to be clear on that. You decide. True or false? Well, let's see if he's got some fast feet and some big moves in a round like this, Vince. Bă, eu vă mulțumesc că stai aici, frate, că dacă nu vă uitați atât de mult să n-aș niciodată să cumpăr drepturile și alte chestii de astea, deci... Bravo, Gel. And he's staying alive as well. This is so huge. Ai, bravo, Alexi. Bravo, Email, l-a omorât pe Just. Nice, bravo, cum am NaVi? Ține mai mult cu eBay sau cu AWS? Bă, mai mult cu eBay, îți dai seama. Bă, nu mai suport live-ul ăsta de pe YouTube, ești nebun. Nu mai suport live-ul ăsta de pe YouTube.
Crucial. What have you got for us? Ce-am făcut, m-am intrat pe ăla la altul să moară Jana. PGL, scuze. Nu, se mișcă rău ăla, gen, intrăm pe ăsta. And clean them out of the bomb site. Gata. So no fast fifth round. Instead, the game is equalized once again, and we go 4-4. With this time, Movistar actually setting themselves up early towards the A site. We haven't seen too much play towards A, other than a late rotate. This time, it looks to be just a contact play in A. Yeah, that is a good point. And has that conditioning maybe played into the back of Navi's mind? Wonderful is here. That flash is on point, though, and forces him away. NaVi with the opener. Ce timing a avut NaVi aici? Way more pressure on Bit. Not anything. A lot of damage, sure, but no kills. Okay, Vince. Heads being popped. Mamă, dar îi surprind rău de tot Movistar până acum, gen cu colurile astea. Gen nu s-a așteptat nicio secundă să intre în punctul ăsta aici. Beat a plecat, adică nu l-a ținut pe IME. Nu știu dacă se așteptau să iasă prin smoke așa. And they throw in the towel. They want to save what they've got and play for the bigger picture, the rounds later. Se dă mai bine pe Twitch? Ne uităm pe Twitch, mă, n-are treabă, puteți să ne uităm pe ce vreți voi. Dacă vi se pare că se dă mai bine aici... Of narrative continues to go back and forth. Mi se pare că se mișcă mai fluent totuși aici. Pentru ce să lași AU liber? S-au gândit că o să înceapă heavy back, că nu prea aveau bani mulți. S-au gândit că o să înceapă heavy back și că joacă retake AU, doar că au murit 2 și e greu să faci 3 la 5. But I don't want to take anything away from Movistar's performance. These guys have been playing very well so far. And they're finding success with not very many tools. You think about that round for what they had going into it, right? E full HD. You're at a big disadvantage. Bă, nu știu ce să zic de harta asta. E bună, e echilibrat așa, adică nu contează. Contează cum joacă echipele, poți să câștigi și acolo și acolo, adică... N-are treabă, poți să primești oricum. La ce vine Koi? De la Koifish. De la Koifish vine. De la Koifish. Yeah, seen Alexei shaking his head a couple of times as well. You know, things haven't been going to plan so far. Speaking of the man, though, he is in the smoke. The flash is through. There's one, but he didn't realize a player behind him. Mamă, ce-a scăpat, mă, poza ăla. Hai, Wonderful, mai rata aici. Nu rata Wonderful. Te rog eu. Abuz, mă. Oh, this is a gross peek. They want to go for the crouch over so he can peek over the top of the box. Exchange of information, but Wonderful not being able to punish on that one. No trades, Vince. But still, look at the maps on this. You can see the rotation this has caused just off the early contact. One bit of skin shown towards A main, and 3 players go running towards A. De la Koifish e echipa Movistar Koi, sunt foști Movistar Riders, Movistar fiind sponsorul principal al lor și înainte se numeau Riders și acum se numesc Koi. Bun aici, marele bait de la Alex. Nu, marele bait de la IME, ați văzut? I-a făcut baitul lui GL, l-a văzut Mopoz și a mers pe shift după. Because it's taken this long for any secondary unit to show itself on the T side, that is why JL's getting aggressive. And this could play hell with their rotation speed. But Dodo gets caught, fragged down to 24 HP, limping through cave, 25 seconds on the clock. And this doesn't look winnable now for Movistar. Stuck behind smokes, no time, and low HP. All the odds are against them. Emma waiting for the contact, lying in wait towards the cubby, time ticking away and the bomb's cold on the ground. It's just the Dodo left and he has to turn tail and bail on the round. With 7 seconds you have no chance to pull it off. And NaVi heist away another one. Again. Ce meci derby, să moară Jana, e derby rău de tot meciul. One round apiece is all you're allowed to win in concession at this Wonderful point. Un pic de game. Las că bine să-l vezi Wonderful, să aibă AWP în continuu. N-a avut șanse la runde, mă, Wonderful. Adică în situațiile în care s-a dus la runde respective nu a avut foarte multe șanse la retake și atunci s-a luat, mamă, G2 are 10-3 cu Into the Breach. Aproape 3000 de like-uri, vă mulțumesc frumos. Opa. Încă un meci fără emoții, cum ne place cel mai nou, nu? Dar sunt bun, Movistar, sunt o nucă tare. It is crazy. Oh, it's rough towards mid as well. Rude awakening. They're able to find the first frag, but ramp control has been a bit of a predicament. This is a round where you need to see the best from Wonderful on the side of the smoke. He catches Mopoz, strikes against him. Alexei B being fought inside of the cave and slain. But Wonderful keeps going back in, Vince. He's fired up. Yeah, he's holding such a good angle as well, but he's missed that shot, and that's going to afford a bomb plant, bare minimum. 2v2 also comes in as the molly just peters out, but Justice still alive. Continues to frag out here. Ema gives his position away.
L-a atins și s-a dat seama. Shots do connect a lot though. Onto Just at 47 HP as these two are going to come head to head in just a few moments time. And it's Ema that seals the deal. He can trade up to the AWP, but more importantly, get that bomb defused. NaVi will have 6 on the second half regardless of what happens. With a post-run though, there will be some options for Movistar Boy. But how important could that 1v1 be at the end of this game, Jackie? That is potentially a huge moment in this match. A round that could be worth so much. Yes. Man, that's scary as well. When you look at the actual confidence in the way they played it, Vince, both of them sticking to their guns. Just literally had his back turn with the open angle. Full confidence the way he played it. Was ready for the fight. Și acum merge la borul de tot, care egal la fel. E cum îl joacă ok Wonderful până acum, ce ai? Plus că oricum se joacă mult la concurs, adică na, are 15 de Wonderful, nu e rău. That's not fair. It's alright, there's a collaborative effort here, Jackie. Everyone gets... Și Adam are meci bun, 9 cu 9. E tot fragăr Adam, mă rog. PGL de fapt, dar și Adam are 9 fraguri. Dacă bine. E mai avut 2-3 runde care i-a secat pe ăștia, gen, cred că are adere destul de mare în punctul ăsta. Hai să vedem T-side-ul ăla, dacă s-a reparat. Au avut niște probleme pe T-side mari. Da, are 82. A, nu, Adames are cel mai mare. Nu, GL are adere mare, are 95. Copenhagen would erupt. I reckon you'd do well on that. Oh, mate, yeah. You've got moves for sure. I can pull out all the different shapes. Little fish, big fish, cardboard box. Here we go then, final round of the half. Will Movistar keep it tied up once again? It's been just blow for blow throughout this first map. Between these two Titans, of course, it is a best of one, so it'll be the only map. But now MYPROTEIN and Adam S stuck in the smoke, going to be making moves by his Lexi B. He thought about getting aggressive, but has decided to just back off into cave instead. The difference of this going 7-5 or 6-6 would mean a lot for the momentum. Getting a pistol round off the back of that scoreline, you could bridge the gap quite quickly. Down to about 60 seconds on this one. You've got 3 players inside of cave. Movistar relying quite heavily on, hopefully, just finding either a late flank or some success on the contact out. Listening for those audio cues as they push out, peek, show a little bit. Try and sell the idea that this is a play on B. No one towards the A site is biting though, Vince, but it might not matter. They find 2 frags at least. Yeah, that bait and switch really has backfired horribly. And now Just can try and wrap around the back. Wonderful. Does get spotted, does get tagged. That's going to draw away those rotations. Now, interestingly, he's gone for that shot. Even though they plan on hitting A, that could end up doing more harm than good. He's kept him on the bomb side, Vince. Yeah, and that's the really worrying part about this, because it's wonderful. He's been hitting some sick shots with the AWP right now. The team needs to go absolutely massive, and Just with a Galil clashes against him. Just denies the first peek. Am venit. Wonderful waits for the rotation, the backup, the bodyguard of Bit, who peeks and takes contact. Mopos has been slain, and it's all on Just in a 1v2. 28 HP, or 72 with 28 bullets, I should say. The first spray is good. And now Bit can sit in the smoke, taps the diffuse, but Just is not falling for it. It takes his head. That's an exquisite 1v2. Just clutching. That's all he's doing at the end of this half. 6-6. Man, there were so many small moments, Vince, where that round could have blown up in either team's face. But all right, neck and neck half, bud. And Just against Ema. We said how important, how integral that clutch could end up being. And then Just goes by and says, no problems, I got you covered. 6-6 the score. Now NaVi on the T side. And one thing that we have seen as well, Jackie, we saw eu v-am mai zis că de-astea trebuia să stea pe bombă, nu trebuia să stea pe bombă. Dacă îi făcea pic acum și l-omora Bit, era rege. Dacă stătea pe bombă și l-omora ăla, e bot, de ce n-a făcut fake? Terminați-vă cu astea că e așa sau așa, că toți jucătorii joacă bine, frate. Toată lumea știe să joace bine canter în punctul ăsta. Dacă unul variază ceva și schimbă sau ceva, poate să prinde echipa. Acum ăsta a citit bine situația Just. Vorbim de Movistar, o echipă care au fost tot anul trecut top 20 și acum nu-s degeaba ajungi aici. Deci calmați-vă un pic, că nu mai jiniți că e prost ăla, că e mort ăla, că d-alea, că nu e chiar așa ușor canterul ăsta.
Păi vedeți pe pereți, dar... Bells and whistles, but it might just go down to the gunfight, Vince. Two players pushing towards cave. Ooh, here's the backup. Imma arrives on the scene. They're leaping, they're bounding, they're trying to back off and get out of close cave, and they're given that luxury. No one is slain. Information out towards middle as well. Cum aș ca Hunter, aș ca bine? Looking a bit antsy now, Vince. Să sunt după runda asta bine. De fapt, sună-mă tu pe tu apelul și intru direct cu tine. Eu vă tot zic de un an de zile de când a fost majorul trecut aproape, mai puțin de un an, că e counter-ul competitiv, toată lumea poate să bată pe toată lumea. Sunt echipe care pierd, v-am spus, Vitality la Katowice a pierdut 2 best of 3. Ați început și a început bine meciul, e mort ăla, e... tot joacă bine, toată lumea știe să joace bine counter în punctul ăsta. Fac bine NaVi ce fac aici, oricum. În punctul ăsta. Dar și ăștia sunt repede la... Uite ce aproape sunt. Smoke blocks off the CT angle. Confident to play inside it though. The little cubby maybe giving you a bit of leeway. Nades over towards the side. A spam as the bullets cascade past. Audio cue for the bomb plant, giving you information to play off of. He runs his way through Vince and has been able to slice his way through 2 of them. NaVi falling from 5 players to just 3, and you've got a fight for survival in this round now. Bravo, man. Oh, but Emo with 2 though, it's going to even the odds. Goes from strength to strength from kill to kill as a third is posted up. Stodono is with another one. Here this guy is unrelenting. And that was just unjust. We saw him get a 1 or 2 in the dying embers of the first half. Maybe he can rinse and repeat this yet. The time is low, his aim on point, but he's not able to get it done. Derby-ul, bă, ce-am pe greu de tot ăsta cu Mousepad, frate. E greu de tot E greu de tot Mousepad ăsta. Coiul e periculos, frate. That's disgusting, but the fact that you've just gone off with the Glock. A round that looked like it really was Movistar's to control, right? You've decimated your way through them, left yourself in a great position where really they had one trade. That's it. That's all the potential they had. Instead, he just devastates everyone, brings the theme music back, and puts them into pole position now. That's a huge pistol. Ce emoții as expected. Mă așteptam să fie genul ăsta de meci. Salut, băi, frate, tuturor, băi, frate. Out comes Ema. Him as you've now. My God! Is that Device's theme music? He's got the money in the bank, Vince! Ce am comentatorii ăștia, mă, frate, mă? Nu știu, mi se pare că cam așa un pic. Taking the lead and they should extend this now an extra 1. No real investment from Movistar Koi. And there's a Mac-10 as an AK just ripped straight through cave. Ema continues to dial in the kills. 2 more posted up in this one as he moves to 13. And well, the rest of this round should be just scraps. Se aude mai încet, se aude mult mai încet ca mine sau ceva? Încet rău, bine, îl dau mai tare un pic. Gata, te-am tucat mai tare. How much can you bruise them? Make them bleed a little bit. Bă, obiectiv vorbind, cum se pare golul ăla? Nu vreau să comentez bine. E Sfântul Drăgostea. Si, mă, ce ai, ești bun? Nu știu, cam așa tras de păr. Păi da, dar ce mi se pare prost, adică, mă rog. Of course, Movistar do at least have some money to play with. Ah, mă, e... Bă, regulamentul acoperă decizia lui ăla, dar în spiritul jocului, Păi nu avea nicio treabă ăla, nu l-am înjontit un pic, într-adevăr. N-a schimbat cum, în spiritul jocului puteai să dai golul, gen. Dar conform regulamentului nimic. Nu, zic, n-a schimbat cu nimic față, că nu scotea faza. Poate era mai în spate un pic sau poate n-a. Într-adevăr, și dacă era un metru mai spate, poate nu scotea aia. Sau poate apuca să, nu știu, pana mea. NaVi weren't even that interested in taking mid control themselves. They just allowed frate, dar nu știe și el ce se întâmplă sau care treaba. You can see already with a minute 30 left, they've got 3-4 smokes, but only 1 incendiary. A zis și Cross că trebuie să fie gol. So pivotal on a map like this. What also concerns me a bit, Jackie, is that Stododo, typically one of the players you expect to get there, kind of very heavy. He's on 3 kills and 8 deaths. He's had a really rough game of it. You've got to feed that hot hand as well, Vince, because we saw some of the shots he was hitting were sick as well. But obviously, if they're not there regularly enough, it could come back to haunt you. Pop flash over for the ramp control. It's a bit of a bait. It's a smoke towards the bottom, so he's turned away from it, giving them the opportunity to fight down ramp. Absolutely rinses them. A zis ce s-a întâmplat? L-a păcălit smoke-a, a crezut că e flash și s-a întors. Bravo, bă, bun asta. S-ar putea să întoarcă rândul de aici. Oh, Vince, if they give him the opportunities, he's going to run his way through them like a train. He's showing as well the importance of crosshair placement, man, because that first kill, he didn't have to budge an inch, a millimeter, just press left click, head gets removed.
The issue here now for Movistar Koi comes full circle from what you just highlighted. They are low, they are weak, they are struggling, and this will force a couple players that would like to go for these smoke pushes to think second better of that decision. One stray bullet and they're dead. This 3v3 retake ensues, but I'm not sure Movistar Koi even want a part of this. Bun. They were hoping that the player planting was Da, păi uite ce viață au, n-au nimic de cărat. Se băgau aici, istupea Mihai. Mă bucur că m-ai întrebat. Mie îmi place HUD-ul ăsta. Mi se pare interesant. Ce mi se pare interesant? Adică, uite, vezi jucătorii când mor ideea mai în spate, se văd un pic mai în față. Și uite, vezi, uite-te la arma lui Me, vezi că nu se vede full AK-ul ăla pentru că a tras niște gloanțe din ea. Nu e full încărcată. Da. Uite, vezi cum apare la ăștia în dreapta, gen, uite să vezi că dacă încarcă arma, uite, cred că a încărcat acum EM sau... A, nu, n-am încărcat. În momentul în care încarci arma, o să-ți apară full, cum ar veni. Nu contează gen ce gloanțe ai în spate, contează ce gloanțe ai în încărcător, cum ar veni. Da, comentatorii sunt la fel ca la alte evenimente sau ăștia PGL au comentatorilor, gen cum e la orice? Nu contează, aici e vorba de ce relație au ei cu comentatorii, adică la modul... Adică comentatorii sunt în general, nu aparțin de organizații, ei sunt freelanceri și ei angajează pe cine consideră relevant sau cu cine au lucrat ei și cu cine nu știu. Nu există... Adică nu e niciun... Singurul comentator care e interzis e Sadokis, care e cel mai tare, dar s-a mai bătut cu lumea pe la evenimente și un meci mai prost. As you just mentioned, Jackie, they're looking up, they're seeing the deficit, they're realizing they're running out of time, they're running out of money, they're running out of lives. Ce coi sunt ăștia să-mi stau drept? Care dracu Sadokis? Prima dată și-a luat cancel că a zis N-word pe un stream care era bad. Și a doua oară a făcut scandal pe la un eveniment în Brazilia pe acolo, nu știu ce s-a întâmplat cu cine s-a bătut sau care e faza și din păcate nu mai comentează. Imi are sticker cumva? Da, are 2 major-uri la care a avut sticker. La un major a ajuns în finală. Și la celălalt a jucat la Challenger Stage, cred. Oh yeah, he's color coded. The double pink. Give you the extra. A început urmărul, da, Simi Daniel. Mersi frumos de Moisebi de follow. Mersi frumos Hamed de toate cadourile, să rămână, nici am văzut, mersi mult de cadouri, mi-ai dat toate panterele, parfumuri. Te pup, mersi frumos. Both those weapons though, very capable of turning heads and carving a path back into successful ways, and they're going to get down aggressive, not for the first time. This time though, JL is watching. Mamă, se duc bine, na, e unul singur, na. Getting aggressive through mid with Bit as he does try and make a move into Donut. That's a clean kill. Ce vrem în serverul de România? Intră glonț. The floodgates to the A side, where a Molotov and smoke have blocked off the CTs, and there should be a clean path towards the site now. Da, a zis ping 0, a dat și era ping 0. Joacă pe LAN serverele făcute acolo la ei. Bine, am văzut că zicea cineva că nu prea sunt FPS-uri, acum nu știu ce să zic. Ce calculatoare au, dacă au făcut update, dacă... Da, uite și care e faza la HUD-ul ăsta, acum mi-am dat seama. Uite, la Counter, de exemplu, uite-te la mopozul ăsta, cum are arma. Se înțelege mai așa, nu știu, e culoarea cam... Adică la armă. La armă, cum ai zis tu la faza aia cu glanțele trase, cum are mopozul ăsta, jumătate de armă colorată. Păi are 17 glanțe, de-aia are așa. Păi nu asta zic, dar mi se pare culoarea un pic mai așa, nu știu. Față de HUD-ul în general, gen culoarea lui, de albastru ăla, pare greu ăsta, un pic așa, da, din ochiul meu, nu știu cum se pare ție, de asta ochiul show. Știi ce aș face pe HUD-ul ăsta, acum realizez? Aș scoate procentul de la armură. Nu mi se pare că gen te încurcă că ai prea multe chestii, gen la modul nu te ajută așa de mult că ai 100 armură sau asta scoate procentul de la armură, mi se pare un pic inutil. Adică ai văzut că ai 100 viață și după ai și armura și cât ai tu din armură. Mi se pare că nu prea ai nevoie de aia, adică nu înțeleg cum coi au bătut pe Spirit și Don't Crank Keep Up. Sunt buni, mă, coi, ce ai, sunt buni. Mai lasă-ne vloți, ai făcut și tu 2 thumbnail-uri și gata, nu se mai înțelege lumea cu tine. Better dueling at this stage. That's what it feels like. Maybe MYPROTEIN is going to try and turn the attention back around now as he has spotted Alexei. But he decides, doesn't want to overstay his welcome. They have no mid control and wisely backs out. Timing on it's a little bit rough with the late Molotov, but he'll still be able to get his way out of there. And this is far more
Valera usually win is winning this, sau cum se zice în engleză, nu? Cred asta le câștigă de obicei. You've got to fight for that control towards K, fight for that control towards A main, and they're hitting their marks. Damage done. So already NaVi are falling down to 3 players. JL always JL ăsta cred că pe tero mă jur. Bine, glumesc, a dat 2-3 runi de damage. 70-80 prin asta. Și acum. Dacă termină B, e o șansă, cum zic. Also giving it to a player that, let's be honest, has been performing just at a much higher level. So maybe Just can have more impact with that as it stands right now. 45 seconds left. We were talking about feels good rounds, confidence building rounds. Poți să joace retake, aici dacă omoară unul cumva până să planteze bomba, o să fie bine după. However, 35 seconds left. Have to make sure that medication doesn't prove to be some poisonous chalice instead. Wait. His head though. This is much better. Clear cut, clean kills. They lose health, but they're getting the better of these trades. And now Ema. Dacă dă un nade acolo, Ema să moare 2. There's not much he can do here, in all honesty. Like one bullet and he's dead, and it's AWPutin that gets it done. So there you have it, Movistar. You've got your first round on the CT side. It's a very clean cut one at that. You've built your economy up. This is your way back in. You know, they all had their fingers crossed on that one as well. Let the high HP just finish him off. Hopefully, you know, none of us die. We don't have to worry about rebuys. And they find that opportunity. 20 și ceva acum, sau au scăzut pe 30, ceva de genul, dar au fost și pe 16 și pe 18 anul trecut, când erau pe Pro League pe acolo, deci, na. Finds the opening frag on Just, but the trade game is played and AWPutin shuts down one man. 1 for 1 as 4 players remain on either side after the early clash. Yeah, and on one player on each side also limping, S-a oprit pe TikTok, gata. Asta a fost. 20 HP. Nu, am oprit eu când tot dă un flag de la dubios. Îmi dă un... Dacă nu faci tu live cu o provocare ceva greu să prinzi pe TikTok. They still haven't cleared caves out, and that means that Moboz can dial in 1 kill. That puts Movistar into the advantage again. And JL needs to make the most of that smoke, but it can only do damage. Ce ne faci, Moboz? Ne duci la urină. La ruină, scuze. Trebuie să salvezi aici, Wonderful, sincer. Salvează Sara, că e gros. 13 și Adam. O dă cu ei. Dar a făcut mai multe pe Tero și l-am pus defender. Been unfortunate for him. His late lurks not working too well. 38 seconds on the clock. He goes for a N-avea cum dă info acum, un coi pe mid, ok. And wants to hold on to all of his bells and whistles. Makes sense economically. Clutch onto the AK, the armor, and the nades. The bomb cannot be recovered as it's down inside of cave. Vezi că ți-a mers bine fantaziul cât de cât. N-am văzut cât te-a jucat, păi stai că încă n-a jucat NIP. Da, la e bine că mi-a făcut, l-am pus entry fragger și are 5 entry-uri până acum harta asta. Am 105 ADR are, Mihai. Pana mea, n-am văzut ce-a jucat Hunter ăsta, ia. Bine, rău Hunter, 13 cu 4. Calmați-vă un pic, ești nebun, că... Calmați-vă un pic, am pus fantasy-ul ăsta mondial. E fantasy-ul meu, ești nebun. Undeva sunt fantasy pe HLTV, puteți să faceți... Cred că pentru următoarea grupă. Grupa cu Nexus, OG și Gamer Legion. Spirit cu băieții acolo, dar la... Acolo cred că toată lumea pune pe Donkey, ești nebun. Dar n-ai să pui pe Donkey, că l-ai pus, nu mai poți să cumperi altceva. Să iei mai gălă după. Da, pui un jucător bun și după aia pui, na. Ăștia, ca și aici la... Cât ai buget? Bă, ai cam 1.000.000, ceva de genul, cam 1.000.000 și cam jucătorii sunt acolo. Nu, mai puțin, ai 950.000, cred, o chestie de asta. 1.000.000 și jucătorii de lui mi-a costat 210.000, ceva de genul. Uite și pe DeLonghi! Salut, salut! Ah, dar chiar DeLonghi, canapeaua care a fost la Nexus și acum e la coi. Bă, cum puteți spune așa lui DeLonghi? Ce? Că ne face repede despre... Ok. Ce-ți faci canapea? Păi, e coach. Toată lumea scrie greșit coach. Is the brute force plays is what's worked for them.
Back towards cave though, Vince. It's been rough for him to actually take control of this, and this time, with confidence, it looks like MYPROTEIN just wanted to play on the edge of the smoke, see if anyone walks on through. Spam out towards the side, but the bullets don't connect yet. It's the Dodo. Oh, finally got a chance to wield the AWP, but no joy on the contact. That's kind of been the state of the game for him so far. Unfortunately, it's a good flash in, but NaVi can't make the most of it. Bă, acum le zic, voi știți că Movistar ăștia la close qualifier au bătut pe Spirit pe harta asta, cu Donk, ca idee. This round starting to swell. Justice jiggling his way out towards Donut, peeking on middle. ADAMS tries to play on the off angle. They might not be ready for this. He's able to spam down and at least hold back the wave for a few seconds. Justice got to survive though, tried to repeat, didn't want to wait until they swing on him. But the round itself has swung in favor of the NaVi camp. There's no possibility now for Movistar to rip this one back. Canapeaua cu nume de expresor de la Nexus și canapeaua de Eternal Fire a fost la Nexus? Da. Dar la Eternal Fire e în spate, mă, că știu că nu prea se afișează coach-ul lui Eternal Fire. E mai așa, mai undercover. Zi frumos de spot, de ochi, Crisoc, mersi de follow. Unde e simple e pe spate, gaming. He'll be disappointed with that because he knows that Movistar are on the brink anyway of collapse, and if he can push them a little bit closer with just under 250. I-am zis, ia n-am să îi mănânci și la tine acasă. Dacă nu, în socul și tot eu zi ok. Mamă, adevărat, trebuie să-i ducă la astea, la Nicu Bal și la astea. I-am zis, bă frate, Dristor sau socului măcar, așa sunt. Înveți și ei ce înseamnă o șoarma bună. Băieții, dacă, na, putem să mergem și la un padbol. Na, că vării. O să dau mesaj dacă e, ce se califică, le zic, bă, dacă vreți să încercați să mișcați un pic trupurile alea perfecte. Tu sare bagal necare oricum. Păi dacă le-ai tras de tricou s-a terminat. S-a invitat analista, ok, analist. Wikipedia arată că e manager, ok, fair. Am greșit că i-am luat pe Snappy și Snappy la Fantasy, bă. Eu n-am luat igâlă, mi se pare. Eu n-am luat niciun igâlă, parcă. Dar dacă iese un igâlă care să facă fraguri, cred că mergea luat Alexi, nu știu. Hai, bă, îi tragi chiar așa, măi, Messi. Ivan Messi. Ce le faci, mie? Hai, bă, frate, domini toată harta. Ok, cam... Câte heuri mai ai, Mihai? Câte heuri mai ai, Mihai? Drumul la Provident. Câte heuri mai ai, Mihai? Le-a dat pe toate să moară Jana. Oricum au bani ăștia. Scoate la socul la arena. Păi dau lic, dacă mănâncă la socul îi dau lic. Dar nu e, mă, nu, doar stă la hotel, nu ies așa, e prea mult. Nu fac plimbări de alea oficiale cum face FC Sibiu. Ce, mă? Ce plimbări oficiale? Nu, se mai plimba FC Sibiu prin mall, prin alea, nu? Mamă, eu stumbra, nice. Ha, mă, că am venit și sau, nu știu, parcă n-am avut nicio emoție când am intrat. Eu am carry Gambit, Ime Hunter și ADAMS la Fantasy și eu am Ime Hunter ADAMS, doar că l-am pus pe Hedrick, că mi se părea un sniper ok decent, și pe Magis, că l-am pus așa, că mi se pare că am luat bine, zic eu. N-am luat igâlâ cumva, gen. Ana mea, mi se iau fragări de ăștia. Bine, oricum trebuie să învăț cum e cu boosterele alea, cu toate alea, cu astea, dar... And I don't know how you contain this man. I don't think you can right now, Jackie. I mean, they've tried everything. They've thrown flashes and nades and smokes. They've tried double peeking him. Și cum era la, cum era 6-6, ce zice Mihai? La 6-6 eram prostul, nu, eram prostul urâtul, acum sunt deșteptul, frumosul. Bă, cât de bun a fost aia lui ăla, incredibil așa ceva. Termin de lichele și băi, regii, băi, pe like-uri, băi, frate, băi. Pe 520 din 22.000 la Fantasy Spring. Păi stai, mă, la Fantasy Spring, la ce, la Blast? S-a terminat ăla, cred. Scuze, am și o întrebare. Având în vedere că NaVi este în România, asta înseamnă că este și Tonia în România? Nu știu. N-am... nu știu. No idea.
in the thick of it, scrapping for their semi-finals. I-am luat Nico, e Magis ca Alexis și Snapi. Păi ai luat Alexis și Snapi 2 GL ca să le iei pe Nico. Mi se pare prost rău, mai ales că Nico a jucat destul de prost. Dar mă rog. Nu știu ce să zic. Adică n-aș lua niciodată 2 GL. Aș lua mai degrabă jucători care au șansa să facă fraguri decât să iei 2 GL. E bă, Ciobanu Pretișar nu este de membru. It's probably not a E doar possibility Ursula? going through your mind. You're thinking, you know, it's a formality of the RMRs. Making it to the major is a must. Yeah. And especially interesting when you have the extra little conversation now that's reared its head with simples like, yo guys, dacă am luat bani pentru că nu am 100 de meci, intre pe Discord și faci tichet. Hai să aveam de follow, insane câtă mă să mersi frumos. Dar oare oamenii ăștia gen admini și de ăștia în staff sunt români? Am Răzvan mic, niște cadouri. Da, mare parte da. Și probabil poate străini, dar mare parte angajați de la PGL sunt români. În mare parte, nu toți. Poate vor Mbappé acolo. Joacă Nexus pe 18 grupa lui Nexus. NaVi mai au un meci azi și Coi la fel, deci... Slight technical issue that we are resolving at the minute. That's why we've got a little bit of an extended break. Păi da, noi asta e regula la PGL, mereu a fost, n-ai voie să stai încălțat. E regula lor din studiouri de acolo, intri și te descalzi la intrare, da. De când e... Serios? Nu să cred. Da, de când mă duceam la cursul la alea primele pe la CSGO 2014-2015, așa e mereu, te duci acolo și te descalzi, n-ai voie să stai cu Adidas. Adică gen cum e vorba aia când zici de unul că ești de la țară, domne, o că te descalzi când intri în mall. De ce râdeți așa ei? Sunt multe corporații care au chestia asta și în afară, adică n-ai voie, angajații stau în șosete. Că e mai cozy, e mai nu știu, adică nu e... Ce scuze la Mr. de pe Insta. Am filmat ieri un clip. Le-am cerut la abonații mei un cont. Să moară frații mei de nu mi-au dat 3 conturi, toate banate și de mă pe matchmaking. Le-am zis vreau și eu un cont cu level mic. Au zis băieții, ia de aici, ia de aici, ia de aici, direct. Voi credeți că vă ceream cont de face-it, mă? Mă level mic m-a referit cu pana mea cu rank mic, na, am zis repede acolo. Da, au și mochetă de aia moale pe jos, da. Asta este, pleacă dicorul, pleacă, iese cartoful, n-ai ce să faci. N-ai ce să faci. Ideea e că e greu să spută picioarele dacă tu te descalți venind de la hotel aici. Că tu acolo stai descălțat, adică ți-e spute că stai cu ei în Adidas. Dacă spute și gen așa, înseamnă că e groasă, nu te-ai spălat. Te-ai ginit direct. Da, ruptura șosetei nu poți să o... Na, nu știu. La banii ăștia ar trebui să aibă niște șosete, ok. Dar serios, chiar e regula lor, adică... Chiar e... Și noi când mergeam mereu ne descălțam. Mereu. You have to beat every single opponent that's put in front of you. And like you say, man, if you're able to kind of lop the head off of one of the bigger teams, one of the teams that you know is going to fill you with confidence. Uite, antrenorul de la ăștia e în Adidas. De Longhi. Da. Uite că văd pe sub masă pe aici. Da, dar are de-alea de, uite, vezi? Are de-alea de dentist. Da, corect, da, frate, frumos, să zici că iese intră în operație. Am adunare de unde să știe că n-a ajuns în acele cercuri. Bravo, Vlăduț. Da, frumos, mi-ai zis. And it is scary. It really does. Even for us now, you're kind of harping on the idea of like thinking about that pistol. The difference of about 4 or 5 seconds of time maybe to work with, and if Imber gets stopped and traded out rather than just becoming a hurricane that blows them away. Păi dacă toată lumea este în picioarele goale, înseamnă că și Tonia este! N-auzi, bă, că nu e România, e doar Ursula. Înseamnă că este și Ursula în picioare. Movistar can bring it back, Vince. It's just not going to be easy. And here's the other thing, even if they do end up losing this 13-8, 39, they were toe-to-toe with NaVi for the bulk of that first half. Doamne, au câștigat vocile pe bune, că au câștigat vocile să moară. M-a luat Arsura aici, bă. Ursula, Arsura, bun. These guys were playing well, they were playing solidly. It's come down to some very close 2v2, 3v3, 1v1 situations that just kind of gone away from them. And a lot of that, if we're being honest, has come down to the likes of Ima just being ridiculously talented and very good aim-wise. A păstat NaVi 4K-ului mea cu 20 MT, da. Ia omor la pistole aici în meciul ăsta, da. Mersi frumos pentru
felicitare pentru 20-0, mersi mult. Regele, nu ți-a dat nimic. Eram pe stream acolo când ai făcut, dar nu m-ai ignorat. Dar personal, m-ai felicitat? Felicitări, frate, felicitări. Un GG, un d-ăsta. Mi-am scris GG pe stream. Ai scris, da? Nu ca jucătorul inferior de la FCSB, care a zis GG, dar n-avea membru și am dat timeout 24 ore. Mă, frumos, dezert. Nu ți-a picat nimic, ăla pachete. Nu. Dar, un 20-0 corect, frate. De la FIFA 19 am atins numărul maxim de victorii la Weekend League. Fie că sunt 40, fie că sunt 30, fie că sunt 20. La asta ai făcut 10-0 și 20-0? Ce? Sau în calificarea n-ai jucat-o tu? Nu se pune calificarea, nu. Eu zic de la Weekend League. Ok. Am un PGL când GPRO desfără să termină meciul. Bă, hai mă că e un pic pauză să vă arăt ce e la Fantasy. Deci Fantasy e aici, uite, poți să faci la... Asta e grupa mea cum ar veni până acum. La Magis nu mi-a dat nimic încă, IME în meci și Adames în meci, deci o să primești și de aici. Nip sunt în meci și la Hunter mi-a dat 33 de puncte. Până acum. Tu știi și la fotbal asta. Da, pana mea. E marfă, da. Nip cu ăștia n-au început încă, ce se joacă aici. Asta e meciul următor pe care îl urmărim, Eternal Fire cu Nip. Overmars. Da, Overpass, văd. Ai văzut, mă, mi-am să ai văzut golul Brahim Diaz? Frumos. Bă, e jucătorul meu favorit de la Real Madrid. Frumos, ești nebun. Ankara Diaz. Mamă. Criminal, dar păcat că, uite, nu știu ce a pățit, nu știu că nu-s la curent. Ce anume? Că s-a accentat. Am văzut, da. Da, și că și Beli a dat gol într-un picior și pe aia a ieșit pe teren cu ăștia cu Girona. Și stă 3 săptămâni. Ce le faci, Mihai? Mâncați și gura ta. Băi, Mihai, Domin chiar așa, mă, frate. Man had a few moments to think about his actions and he said, you know what, I loved what I did, I'm going to do it all over again. Causes carnage, it's just daylight robbery at middle. Ce le faci, bă, frate, băi? He's donking them. Mă uit, Vlăduț, mi-a dat. We know he's a very capable player. We've seen some highlight reel-worthy moments from this. Ai văzut alea de la Navi de pe story, Andu? Nu, că nu i-am dat. Show. Nici eu n-am zis, băieți. Ei nu mi-au dat follow. Ce le faci, Ima? Bune. Nice flick from Stododo, but he's instantly neutralized from JL, and it's the beginning of the end. The curtain comes down as Mopoz will try a stay execution. GGS. N-a fost un meci ușor. Eu zic că Movistar overall se califică la cum joacă. În punctul meu de vedere, adică au șanse mari să se califice. Auzi ce zic comentatorii, we can sum that up with just Ima. Frumos, frate, l-am luat și la Fantasy aici, ești nebună să-mi dau o grămadă de puncte. Da, dar mi-a scurt a terminat, că n-am văzut. O întrebare legată de meciul următor. În funcție de rundele câștigate, pierdute, astea se... Nu, se ia în funcție de seeduri, nu contează rundele. Se ia în funcție de seeduri. Acum NaVi, teoretic n-ar trebui să pice nici cu Virtus, nici cu FaZe, nici cu G2, pentru că sunt la primele la seeduri. NaVi, dacă, de exemplu, bat Amcal, cred că pică cu Amcal, din ce știu. La primele seeduri înainte de concurs sau ce? În funcție de Valve Ranking, au Valve Ranking-ul lor și în funcție de calificarea la concurs și de rankingul lor se calculează un seed. Uite, e ăsta simulatorul ăsta, PGL Major RMR simulator. Ăsta, uite, Europa A. Uite, de exemplu, NaVi au bătut, Virtus Pro au bătut, FaZe au bătut, G2 au bătut. Acum zicem că bate Eternal Fire. Amcal, Bad Boom ar trebui aici pe Fnatic, dar se poate întâmpla orice. Și aici ar trebui să bată Falcons, NaVi joacă cu Amcal. Și ar mai putea să fie surpriză aici să bată Nip pe Eternal Fire. Și în cazul ăsta NaVi ar juca cu Bad Boom. Meciul de calificare după aia dacă ar bate și ăsta ar fi cu Virtus Pro, dacă bat și ei, bineînțeles. Depinde de cine cum bate. Poate să pice și cu Virtus Pro, poate să pice și cu... cred că și cu G2. Bine, stai și că și Eternal Fire cu G2 e derby, adică... Uite, poate să pice... Dar pare că cu Virtus Pro ar da o de calificare, orice ar fi. Bun bracket-ul să mor. Da, adică... Au o grupă mai bună, mi se pare, NaVi față de cealaltă. La cealaltă mi se pare mai groasă, sincer, la Major aici. Mi se pare groasă cealaltă grupă. BU. Ai Vitality, ai Spirit, Cloud9, Astralis, Heroic. Mai grea un pic parcă grupa asta, nu știu ce să zic. Și Apex ăștia nu cătare, Monte, face și echipă Game Manager, nu mai zic, au făcut o grămadă de surprize, ENS, care au jucat binișor, Mouse, nu știu, se pare grea și asta. 1.79 Mihai. Bun. Și Adames, mă, bine. Și Adames, hai să vedem la Fantasy aici, că s-au pus ratingurile.
Ah, minus 4 puncte la Adames. A făcut mai multe pe Tero decât pe Counter, dar la ei mi-au luat 31 pe aici. Bine pe entry fragger. Pe ce loc sunt, chat? Unde văd pe ce loc sunt? Ce faci cu punctele astea? Nu știu. League placement. Sunt prost rău, nu? Sunt pe 6000 din 16.000. Nu, mă, ce ai? Ești bun, mă, ce ai? Ăsta e rankingul meu, chat? Locul 6007, nu m-am auzit niciodată ăsta. Cum adică am nimerit jucătorii care au jucat, am nimerit 2 care au jucat mondial și îmi dă ratingul ăsta? Păi Hunter a fost primul la G2, ești nebun? Cum facem? Mamă, 79. I-a luat în spate Mihaiță să moră. I-a luat în spate. Da, a avut time pe Tero? Mamă, 283 pe Tero să moară Jana. Asta e cotă mare și la pariuri. Mamă. E enormă. În spate, ești nebun. I-a luat oricum, în spate. Adamez, 10 cu 10. Adam bine. Marian, bravo. Bine, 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 Adam, da. 105 Adam. Dar de ce a venit S-ul, că pe el cheamă Marian? Gen Kenies Adames. Mamă, 179. Ok. Aici avea rating bun la Katowice dacă nu îi spărgeau spirit ăștia la început, că în rest a jucat bine. Da, aici i-au sparat de tot spirit aici și 13-7, 13-4. Da, hai să ne uităm la NIP cu băieții, cu Eternal, cu focul etern. Deci până acum pare că NaVi joacă cu Amcal. Dacă ori cu Amcal, ori cu Bad Moon pare. Ar mai putea să mai joace cu alții, dacă se mai schimbă rezultate de aici? Ar putea joace cu 3 de max, depinde de rezultate, mai ales că astea mi se pare că și echilibrate meciurile. Ar putea joace și cu NIP, deci depinde de rezultate mare parte aici. Platforma inferioară, nu? Păi da, că tu s-a blocat de multe ori și de-aia. Chiar nu uitați că aveți giveaway zilnic în descriere, dacă vreți participați, da? E tot în descriere. Totul este în descriere. Consistency in your lineup, consistency in your practice, and just working together. That is the key to success, and that's what we're defining it, Paolo. Gentlemen, thank you so much for your thoughts. As always, this one is ready to go. It's going to play out on Overpass. We've got Eternal Fire versus NIP, Chatty B, and Machini TV over to thee. Poetry from Parla G. Thank you very much, man. We're getting ourselves into it then, shall we? Overpass. That's the one. God B's least favorite. Yeah. Once upon a time. Mamă, îți dai seama cum bagă turcii ăștia shawarma? De la Nicu. Cu 2 mâini. Bai, omă, și asta nu bagă nimic acum. Vreau să întreb ceva, frate. Tu știi unde stau jucătorii? Adică da, la Radisson. Și eu știu, frate. Am crezut că s-a dat link pe chat, nu mai contează. Yeah, very deep heaven smoke as well. You're not pushing the limits of that one. Wicardia. Oh, the desk has discussed this kid. He's very exciting. Cred că poate să bată pe Eternal Fire. Down with a very nice wallbang of his own. Despite all that damage, there's still 5 alive. O să-i bată Xantare Speak. Mamă, ce n-a Xantare sus. Înțepător. Major ăsta are... E direct jet pe jet. Now a chance for Calix to find the frag. Eternal Fire set up now for success. S-Attack noted. Hitting a good shot puts it all onto Conflict. They do need to get on that defuse now. Zantara is the one giving it a go. Forced off, he has to sit it, and covered by Woxic. Eternal Fire take the pistol. Yeah, that's that kill over towards Monster that comes in that makes it doable. Și că la NIP e... Obviously damage done by Mă știa cineva că se caută să facă investiții foarte mari după majorul ăsta. Și se așteaptă cum ar veni, conducerea se așteaptă să fie eliminați și să nu se califice poate și să facă investiții, să facă, refacă echipa, dar nu văd cum ar putea să facă asta, nu știu. The only thing that does is qualifying, and it was that shot right there that opened the door. Copilul ăla de Black Knight poze cu jucătorii? Unde văd eu? Nu știu, a campat ieri la Media Day pe acolo, pe la... A pus pe Discord la meme. Serios, da, a stat pe acolo, a făcut cu G2, cu... Xantare s-a făcut. Timpul la NIP. N-ar fi gen exclus să investească, cred că NIP ăștia au bani așa, n-ar fi exclus să facă o super echipă de asta, dar... Rămâne de văzut.
Da, așa se vorbește că o să facă o investiție mare și atunci n-ai o să... Dar din nou, sunt multe line-up-uri care toate depind de major, adică... Ai văzut că managerul lui EG avem la Fnatic, am auzit, da. Fnatic momentan sunt tier 2, așa, nu știu. Adică au potențial, dar... Mă, ăștia treia direct, i-au citit ca pe o carte. Nu cred că citesc turci ăștia cărți, sincer. I think Rez a bit disappointed there. Will have to give up his Galil. Alex will profit as back over towards B they head. Calix and Wakadia, the two to break. See how they fare. Când joacă copilul, dă pe 18 Bogdan începe Spirit. Dă pe 18 o să joace Donk. There he goes. Am stricat scaunul. Now they walk upon the fade. As attack short side. Alex trying to be the spearhead of this assault. Calix playing graffiti. Util looking for Wacardio just with that MP9. Can't tame the spray. Alex with a good opening. It's double actually out of Alex. Calix responds in kind. They are into the site. Quick flank of Maja. Could be something to say about this one. The leader of Eternal Fire looking to convert this after winning the pistol. These Galils can be difficult to put away. Low HP of Rez to be converted upon. I won't expect this, Alex. Yeah, not now. He's already given it a look. Calix onto config. Rez down to Maja, and it's head trick in a 1 versus 3. Only the first. It's Woxic that secures it for Eternal Fire's conversion. Un mâner nu mai e reglabil acum. The fact that you get Wakadia and Zentara as the heaviest hitters of Eternal Fire getting bowled over immediately as that site is to waltz on Instu, that is a bit of a problem. Do we see another force spot? Could get Galils again. Alex could get an AK, the same for Headtricks. There's a real conversation about that. And NiP got a lot done with less in the previous. Aici la București se decide echipele calificate. They will have to drop M4s, might even be a scout or... no, actually they won't be because he's rocking that org. Woxic will be able to retain that and they can make it work with silenced M4s. And it will be a force buy again. So knowing that this one is on like Donkey Kong in the early stages, and NiP want to stay threatening. Da, mai am, cred că 8 ani de garanție alea, ok. O să-mi trimită, ori mi se pare că de obicei la asta îmi trimit scaun, nu direct. Parcă. Păi și cu ăla ce o să faci, frate? Păi îl trimit la ei și îmi trimit altul ei. Îl trimiți la ei? Nu. Ok. Da. Adică nu cumva poți să faci, nu știu, o chestie de asta, gen să zici, bă, nu mai am, mi-a intrat la apă. Nu merge, nu. Ai văzut ce story a pus Nico de la Romană? Nu, n-am văzut. Puneți pe Discord acolo dacă mai pun băieții și chestii de pe Instagram. Just a warning sign. That is good information that somebody resides up close and personal. And keeping the jigsaw puzzle moving, our Eternal Fire immediately, after giving up the info off the spam, they changed the setup. You like to see it. Yeah, it's all moving pieces right now. Maja still in heaven. Alex Macardio at the back of the site. Ok, Alexandra de Panero. Maja, hard buy. Track still nails the headshot onto config. That's a beautiful contribution. S-Attack has taken down Wacardia, having a slow start. Calix is not. A venit bărbatul ca să se vadă well, Calix. Yeah, just in defense of this B-bomb site. Very nice. However, head trick onto Zentares. Overzealous. Ouch. And Ce le faci, Alex? Alex. Ce le faci, Woxic? Has done a lot there. Bă, am vrut să le iau și pe Woxic, nu pe Woxic, pe Calix am vrut să le iau, știi ce bine joacă. Am vrut să le iau pe Calix la un moment dat. The pistol as well. He just shows up from heaven late and solves all of their woes. Well, really it is these two. N-am auzit nimic și nu există asta gen simplu îmi va înlocui pe e-mail, este mare vrăjeală. Nu știe nimic. Nu, frate, eu cred că e adevărată. Prea așa se spune. Când se spune SF-ul fără foc, uite, Alex fuză capa probabil știe. Da, I don't want to say the easiest, but the best because the bomb didn't go down. That is actually going to get them out of a bit of hot water. NiP with a tactical timeout, DJO to get on the mic. It will just be likely a partial upgrade. Da, lasă-l așa, e ok, nu mă deranjează. Ok, con calma, ok. Cu număr mai sus. Lasă-i să-mi trimit alt scaun, nu problemă. Mi-a zis, am și la avut probleme, ceva, nu știu, scârția și i-a trimis altul. Nu întreb cum a procedat, că știe asta. Ai zi frumos că ai încercat să trebuie. Considering how threatening NiP may have been in these rounds, just every single time towards this B site successful. This one should, and I say should because anything's possible, be the closest affair we've had on the mainstream so far. FaZe, a blowout against 9 Pandas. The first half was somewhat competitive, but the second was a walk in the park. And then G2 on Anubis, if you missed that, they made light work into the breach, who probably wish they had stayed at the hotel today for their opening game. But there's more best of ones coming up.
Everybody will play 2 best-of-1s as they're establishing matches to determine will they be in the 1-1 pool, will they be in the 0-2, or the 2-0. Win 3 and you're through to the major. Te publica Brasi 2 ani de zile, ai să plece moderatorul aici. Still somewhat threatening with some pocket Să rămână rockets mult and de pistols. susținere. Tech 9s are plenty, Alex. Overmars. Miște, e miște, doar că e de echipă. Unde ai jucat Overmars? Repede, zi. Overmars? Da, da. Oh, ow. That will leave a mark onto Hedrick. You'd love to get the young Orpa his Păi ai favorite jucat și acolo, nu? Yeah. Da, da, e bună, e bună. Arsenal sau unde? Maybe into the Da, next round, as we bună, can see, bine just pe operating ball with the knowledge. Glock Bravo, and Util. Costine. Bravo, bravo. Doamne, expect unexpected. Uite, și acum abia acum a scris chat-ul, adică să nu crezi că m-am luat după chat. The sweet, sweet tones of Alex with the go signal. Ce pe ai făcut la Fantasy? Ime, Adames, Hunter, Magisk și cu Hedrick. They were heavy towards long now. They're still worried about that. Trebuie să joace mult pe counter după aici ca să facă Hedrick ăsta fraguri. 50 seconds. Here it goes. Naja set up for success. However, Esatag getting with Cardia is a good start. Bomb will go down. That's a dream. Atenție, Hedrick, regele. Haide, rege. Nasty round to lose for Eternal Fire with Calyx low as well. It really comes down to Woxic and Zentares. What have you got for us? Îmi din bază. Zentares onto the first. Quickly cut down Hai, by Hedrick. Rez. It Fragișul ăsta, seems Hedrick. NIP have finally found the gap they needed. Rez runs down Calyx and it seems they've Bravo, done Hedrick. enough. Un frag. Haide, regele. What have you got, Dar bine, el Woxic? trebuie să facă fraguri cu AWP-ul să-mi dea boost, nu? And NIP will find just through sheer Da, mă will, scap premii Gabriel în sus, bă. Bă, 38 de mii Gabriel ăla cred că face o săptămână, nici mai mult de o săptămână, nu știu. E puțin rău de tot. Gabriel e sus ăla. Da, pe o săptămână, da. Dar nu mai e la City acum, Gabriel sus? E la Arsenal. Hedrick aware of where he's gotten off to and Oricum te pup, Genel. Uite și pe Genel Gaming cu 2 ani aici să plece moderatorul și la el. Genel. And Woxic will get to retain the org, which is very important because the damage that was done round after round by NIP led by Alex, the Spaniard in the middle of the screen right here, has been able to break through and been more passionate. Just when we were talking about this being what should be the most competitive matchup. Că ei au jucat la toate și au 4 din 4. Nu mă interesează, mă, că nu particip la asta. Eu am făcut așa doar pentru mine, să văd dacă nimeresc jucători sau. Scuze, Gabi Jesus are 170.000 de euro. Săptămână? 170.000 pe Adică vine ziua de duminică, se duce la Sfânta Slujbă și deschide BCR-ul și are 170.000 în cont. Na. And not using it actively, just overseeing Madge's slight aggression. NIP, you must convert this one. Really hope you get your footing in this first half of play. La vor făcând la următorul joc. Esatag trying to just keep hold of this short side, show his presence and he welcomes the engagement, doesn't want to look like he's too passive, like he's alone. Well, they've slipped past Centaurus in the upper bathroom, so there is a huge gap right now in towards the A site. Config's going to get contact long. Is there not going to be a potential kind of internal timer? Oh. They have to worry about that. Now here's Woxic's patience rewarded, finds it, and actually here's two guns. Da, l-au scăpat ăștia, na, bă. Insane amount of Hai, space. Hedrick. The orb should have been hurt too. Hedrick. Bravo, băi, Hedrick, regele. Sniperul meu de la Fantasy. Zentares has been cut down. They've already got that bomb in. Așa te bucuri. Planted like this. Yeah, this is great. Capul schemos, Hedrick, mă rog, nu știu. You'd think so. Zi, ce să mă bucur? Așa te bucuri tu la Fantasy când joacă jucătorul tău? Am o poveste foarte interesantă. Am pus un jucător din Liga 1 cu care mă cunosc. Am pus la Fantasy capitanul echipei, adică puncte triple. Gen, nu, se dublează punctele cu ce face el. El fiind jucătorul care execută penalturi. Ce-a ratat? Nu, a fost penalti meciul ăla și a zis, bă, i-am dat mingea colegului meu să bate penalti. Pentru că ce crezi? Pentru că ce crezi? Nu, asta a fost o glumă. Îl aveam și eu la Fantasy. Genel mi-a zis din teren, îl aveam eu pe ăla capitan și de-aia am dat mingea să bată penalti. Frumos, foarte mersi. Nu, asta cred că a glumit, nu. Nu, asta a fost o glumă. Dar n-a bătut și nu l-am înjurat sau ceva. A fost ok. Da. All of that is just noise as far as this roster is concerned. A fost foarte drăguț. Eu v-am mai spus, bă, să nu mai citiți pe HLTV, sunteți și voi să moară frații. Ce mei că citiți pe HLTV, ce mei că citiți pe DigiSport, ești nebuni. Au aceleași păreri ca băieții de pe Facebook. N-are sens să citiți de pe HLTV. Da, să vedeți, intră, iese, face alea, joacă bine la NaVi și asta e adevărul. Heavy forces in towards connect, the other two towards long, so we're going to get contact. Must be a good flash.
Nu a văzut capul? V-am spus, aveți un buton sus în dreapta, se numește Sport, dați pe el și nu vă mai apar thread-urile alea și vă uitați la altele. Haide, Hedrick, regele meu. Fă-ți talentul tău. X-ray can be misleading. Harassment from Maja, 2 players. Quite low as Calix is already. Te pup, Raj, mersi cadouri, Damian, de asemenea, Saruna, mersi. He still has the timing. Remember, Alex is low. Am cât a costat acel edit cu mașina, n-a costat nimic pentru că băiatul care mi-a făcut avea o datorie la mine. Scrii că am pus cine mi-a editat clip pe Instagram, scrii la băiat și întreabă-l cât costă și zice el cât costă, nu știu, că... Am fost pe bază de datorie. Ce le faci, Hedrick, regele meu? A fost tu fragul cu AWP-ul, că te-am pus la Fantasy Sniper. Păi ce treabă are, mă? Cred că contează, gen, dacă face cu fragul cu AWP-ul, cred că îmi dă boost. Nu mă, nu ai ce să citești pe HLTV, frate, HLTV este așa, trebuie să arate HLTV. Aveți butonul ăsta de sport și vă arată doar meciurile și atât, nimic altceva. Nu e de citit, nu e de nimic. Stați liniștiți, chill, we chilling. Taken to discuss their options. The only player with head armor moving into this round. Dacă costat datoria, a fost mai o sumă mai mare, împărțită mai multe clipuri, de-aia zic că nu știu exact cât a venit clipul ăsta. Am discutat un pachet de clipuri și aia a fost. Dar dă-i mesaj că poate, mie mi l-a făcut poate mai pe așa că l-am pus și descrie, poate lor îi cere mai mult, poate lor cere mai puțin, depinde de, na, de mai multe chestii. Degeaba zic eu un preț, că dacă el își cere alt preț, e irelevant ce ți-am zis eu. Hang on, Ricardio's trying some aggression of his own, pushing through the smoke as attack caught off. Still adjust. Trying quite hard to get into Cum fac eu pentru RMR B? Nu cred că a apărut fantasy-ul pentru RMR B. Ce să nu mai schimbă? Gata? Doar... Nu, doar 4 zile, nu, 4 zile și gata. Păi nu, e pe concurs cum ar veni. Concursul ține 4 zile și aia nu mai pot să fac o echipă la RMR B și după care mai pot să fac gen, nu știu, la... Și de ăsta cu last chance? Da, ești la chance. Locurile 9, 10 și 11, adică 3 din grupa asta cu 3 din grupa cealaltă, se duc într-un coal care are un slot. E groasă acolo. Dar e încă un slot, nu? Adică practic dacă ai bătut 2 meciuri, mai ai o șansă acolo, dar o să fie greu acolo. Îți dai din 6 echipe să te duci fix tu. Throws out the channel smoke and a great find again. Maja does seem to be well trained for the heaven angle. Se descurcă rău până acum, Nip. Ce om bun are aici. Oh, nu cred. Nu, dar cum i-a dat în cap și n-a murit, mă? Eternal Fire, they have the man up. Trying to change that was S attack. Off is in the feed. It's Woxic again. His 10th. As Eternal Fire should have this bomb site retaken. Hedrick. Config, the only ones that can voice concerns and disrupting. Ce le faci, Hedrick? Ce le faci, Hedrick, copilul meu? De team la fantasy. No one on the bomb. Someone has to do it. Woxic to provide the covering fire and Bates shot hit. Bun și Woxic. Mamă, 11 cu 2 Woxic. Trebuia să le iau pe Woxic. Dar era prea scump Woxic, mi se pare. Mi se pare oricum un domeniu atât de greu de înțeles ăsta cu fantasy-ul la orice, mă rog, de acum că e cantă. Și la fotbal, mi se par greu de... Da, mă, și aia e bulan mare rău de tot. Normal că e bulan, adică poți să știi tu ce vrei dacă nu are la chef în ziua aia. Adică degeaba, ok, poți să te bazezi și pe statistici, adică vezi dacă are o formă mai bună sau mai proastă, dar oricum, poate oricând să aibă meciul vieții și să dea... Cine s-ar fi așteptat la fantasy să fie Velkovski în echipa etapei, de exemplu? Nu te aștepți niciodată, nu? Ar spune oamenii, e oricum regele la damage. Răutăți ar fi asta. La apără Dong pe de hater pe HLTV? Unde, mă, ce ai? Dong nu postează pe HLTV, terminați-vă. HLTV-ul nu este și n-a fost niciodată relevant din punct de vedere al formului. Eu n-am citit HLTV-ul nici când mă jucam 1-6. N-ai ce să citești acolo, e full troll. E full troll. Și multe bait-uri de-astea la modul... Uite, știu, ați vorbit, deci m-ați zăpăcit. 3 luni de zile, 4 luni de zile de când nu joacă Simple, se duce la CLANUL, sigur, dă Simple interviu. Da, nu o să mă joc niciodată cu 4 jucători și în echipă, ceea ce nu cred că era deloc obvious, ești nebun. În condițiile în care susține în continuu Ucraina și... Na, știți toată situația cu războiul. După care l-a întrebat de părere de echipă NaVi și a zis că merge bine echipa. Dar că au nevoie de timp.
Toată lumea, ai văzut că există o oportunitate să vină simple în locul lui? Oh, bun, bun. Bun, Cosmin, bravo, frumos. Unde le știți la Teo Trandafir, la Tony Poptămaș, unde le știți pe asta, ești nebun? Și dacă ar fi discuția asta, gen, ce sens are acum să discutăm înainte de Major? Că până la Major e clar că asta e echipa. A, dacă ratează Major-ul acum, ok. La RMR, dar mi-e greu să cred. Oh, ce timing. Timing aici la Dorcardeș. No, mie nu mi se pare că ar merge bine echipa cu Simple. Bă, dar ce urât stil de... Mă, la unii filmează într-un stil camera, unghiul la cameră. Uite cum e filmat ăsta. Stau și diferit la calculator, mă, și de-aia. Uite cum... Bă... Crezi? E zoom altfel pus. Ah, de fapt, da. Zici că ăsta e unghiul cum s-a apucat Liviu de live în 2013. Tara's ready for more. Alex, wow, good adjustment from the Spaniard. Doesn't move. 4 on 4, dropped off the dice. Missed shot. S-Attack does not make that mistake. Instead, the advantage quickly disrupted. Major again. Important contributions throughout this game so far. Flanks on the way. One back. Calix and Major doing everything they can. It's up to Config, and he's only got 15 seconds. He needs to find Major, but he's covered nicely. Long range MP9. Good taps. Time 9. And Config is going for a full audacious plant. Major's given him the space, the room, the smoke will fade, but maybe Config's got a clutch in him. Major's holding, and he's got him beautifully held by Major there. Team play, Wacardi doing a whole lot of the work. Config feels a bit hard done by. Damn, Wacardi. Crezi, Vlăduț, că a influențat faptul că și-au schimbat ei setup-ul și asta? Mi se pare că oricum sunt ciudate pus. Nu știu. Yeah, range of the MP9. What's his damage at now? Not the weapon for the job. What's his damage at now? It's, 405. So in contrast, he's got 6 assists. Oof. Yeah. Well, assists are easier to come by in CS2. That's true. Is it like 20 damage now? It feels like 25 or something like that, 27, something along those lines. So for him to have that next to his name, sure. But again, not the easiest of rounds. It feels like retake after retake. When you look at the type of rounds that have been picked up so far for Eternal Fire in the round timeline, the first 2 were with Diffuse. All right, that was the pistol round coming down to the wire. And then the last 2 have been through the Diffuse as well. So 4 out of the 5 rounds have been retake scenarios. That is extra cash for Alex to work with. Again, the amount of rounds that you need on the T side, they're pretty close to that marker. Maybe even happy with 3 at this current juncture of the game. But Wacardia, does he need to get activated for Eternal Fire to stay in their winning ways? That is going to be the biggest question. Do look to get back into play. I'm very impressed by Major as well. Just constantly, he's in the feed, he's featured there, whether it's a flash, or it's a frag, it's a double. And this time it was 3. A lovely clutch to close. He's putting in his shift. Jaxy mai mă sau mănâncă? And I like how active they're staying on the CT side when different pieces of the round are changing, whether it's information. Se pare organizat doar ce vedem la noi, nu se ridică la nivelul RMR minor, gen sala în care joacă camerele video fără hut de nota 10. Bă, la Blast efectiv e la fel, gen. Adică la Blastul care a fost, doar că au ăia studioul diferit, dar e vorba strict de locație, îți dai seama, nu e... Și nu mi se pare că e atât de relevant, adică să ai un studio genul așa, mi se pare că e o cheltuială foarte mare care nu mi se pare că e în punctul ăsta atât de important, adică au fost rămăruri în locuri și mai... Nu este major încă, adică o să vedem când o să meargă în Copenhaga cum o să arate locația de acolo și acolo da, dacă o să arate poate la fel o să zici, bă, clar, îți dorești mai mult, dar acum e un RMR, un concurs LAN fără spectatori, cu un banner cu sponsori în spate. Ăsta ce scandal a făcut Loba la RMR-ul de la făcut de Blast? Păi da, a fost la Loba s-a jucat la din Asia, care la din Asia n-a fost făcut neapărat de Blast, a fost făcut de unii care erau subcontractați de Blast. Și vă dați seama că nu prea aveau băieții expertiză în partea aia pe acolo. Nu s-a referit la din Europa, că n-are ce să caute Loba la RMR-ul din Europa. Woxic will rotate. I don't know how that's gone so horribly wrong, throwing the bomb. Can't get a strong arm on him. There we go. Planting safe from the off. Am dat seama, uite, setag ăsta e full dark. Config ăla e, uite, la unii e lumină, la unii nu e lumină. Deci dată pusă lumina. Dar ca nivel de probleme mi se pare nice față de ce
Cred că la Challenger la alea o să fie, când o să facă ei, o să mute totul în locația de aici, na, fiind la ei, făcut la ei, ziceam că au avut timp să facă teste, probe de alea. Mai în afară că a picat streamul ăla de pe YouTube. Și cred că o chestie la HUD, nu mi-aduc aminte în 2000 și văzut prea multe probleme. Ce zici de mine să direct pus regale la NIP? Nu știu exact care sunt șansele să facă chestia asta, adică... Când se află, sau câte meciuri mai sunt până se află când joacă NaVi? Mai e ăsta sau câte mai sunt? Mai e ăsta și încă un meci. Mai este best of 1 ăsta și încă un best of 1 și după care o să joace... Depinde în ce serie de meciuri pică NaVi, nu știu, depinde. Știi exact. Yeah, he had his nade in his hand. Oh, frustrating, very frustrating. Eternal Fire. Când apar sticele cu Nexus, dacă se calcă, să apară. Da, mă rog, poate să mai și țin, poate să mai și ceară jucătorii să stingă anumite lumini, că nu e așa plăcut să te joci cu lumina în față. Adică mie mi-a fost foarte greu când m-am apucat de stream să pun lumini și așa, mi se parea super enervant. Și aș prefera oricând să, chiar dacă pentru ochii mai bine să te joci cu lumine, dar jucătorii sunt obișnuiți să joace mai pe dark așa. That's exactly Let's the kind go, of goal you NIP. want to see from Alex. This is very hollow from Wakadia, right? This is one of the things you're at an RMR. This is to qualify for the main. Cum s-a ajuns la harta asta la best of 1, dar mi se pare că i-au păcălit. Bă, oricum, vezi că acum am zis, NaVi au bătut pe ăștia pe coi și coi au bătut pe Spirit. Am mai zis odată, mi se pare bine ce aveți. Mi se pare bine, bine. You're one of these B anchor elements alongside a Calix who has been delivering. He's been să vedem cu cine pică și coi după. Dupe. There as well and oh no, Woxic. They are coming your way, my friend. Bă, problema e, din nou v-am spus, ca să se mai facă major-uri la noi sau concursuri sau chestii sau ceva, trebuie implicarea din partea tuturor. Adică trebuie implicare în ideea în care, nu știu, eu v-am spus și v-am făcut comparație cu Polonia, da? Polonia, având Team Katowice ăla, ei sunt 40 de milioane de oameni, noi suntem 20 de milioane, da? Să zici cu lumea ce dă 7 milioane. Vorbești și cu oamenii care sunt în afară și cu vorbitori de limbă română și că minim 20 de milioane, da? Poate chiar mai mulți, nu știu că sunt afară plecați. La aia când au jucat echipa aia lor la Katowice acolo pe scenă, au fost 140.000 de oameni. La noi recordul cu email la finală, care nu știu dacă va fi bătut. Poate dacă ar juca Nexus la Major, poate, nu neg, poate, vedem, au fost de 21.000. Nu știu. Mamă, arăta ca li săritura, bă. Au crescut profesii, mă, le-a dat și s-au dat și cuțite în spate. To apply some pressure, so the util over the wall doesn't quite connect the dots. God, he's having one of those games, just nothing's going right. Am prins cotă 45 pe 10 lei la 3-0, poate fac de șarma. Who knifed him? Was it Wakadia? La majorul din Cluj, n-a fost așa foc majorul ăla din Cluj. Bine, era și scena mai așa, adică la modul... Cred că în perioada doar acolo făcea stream cu Counter, în 2015 când a fost. Dacă tot o să fie tot așa un român în finală, poate să fie și mai mult. Nu e problema, nu e asta, problema e că lumea n-ar plăti bilete, frate. E gratis să te uiți și lumea se uite și e marfă că se uite și contează să se uite cât mai multă lume. Dar e și diferența de putere de cumpărare. Adică câți copii au în țara asta 10 milioane să dea pe un major, ești bun, de la care primesc un goodie bag. E un efort enorm pentru țara asta încă în punctul ăsta. Chiar dacă au mai crescut economia, au mai crescut salariile, tot e un efort mare, adică... Cât e pentru unii din afară unde au salarii 2-3 mii mediu, acolo spre minim, spre mediu, 2-3 mii, 4 mii, să dea 200 de euro, așa e, ia mă, du-te la major. Asta în condiții în care ar fi doar 200 de euro, poate n-au să fie și bilete mai scumpă. Vezi, s-au strâns 10 băieți acolo pe ce am dat un mesaj, deci mă poți numi influencer, bravo Black Knight, frumos frate. De ce n-ai bilete nici la Antol? Eu zic cât costă la evenimente de Counter în general, adică la un major dacă ar fi, 100% ar fi minim 200 de euro biletul. Pentru 4 zile. Cred, sau nu mai știu cât a fost acum ultima dată. Stai, nu știi că anul ăsta s-ar putea să fie 10 milioane la Antol biletul. Mi se pare că anul trecut s-a dus bine spre 10 milioane parcă. Nu mai știu cât a fost anul trecut biletul, că a fost prima dată când am luat VIP. Dar... No.
Mai mergem, frate, la nostalgia? Mergem, frate, cum să nu. Investorii la EME. Mi se pare nice food-ul, mi-mi place. Eu aveam o mică reținere pentru că... A pus un GG. GG, brate, Adames, gâlă next. Frumos, frate, vezi? Respect între români, asta îmi place să văd. Vreo 700 a fost cel mai ieftin. Under 25 la Antolt a fost 110 euro. Păi da, uite, vezi, ar fi dublu la Counter, na. De exemplu, doar alocația pentru copii 200 sau 250 de euro. Da, mă, vorbim de altă putere, na. Trebuie să vă gândiți și la asta, eu v-am mai spus, dacă am luat ăștia toți care suntem acum bilet la Major, tot am umplut o sală de 10.000 de oameni. Și trebuie să fie asta în fiecare zi, adică gândiți că la Katowice era full la orice mes s-a jucat. La Majorul de data la București a fost 400 de euro biletul pe tot weekendul ăla cu 6 ani și era sala plină. Păi da, dar e mică locația aia unde a fost Majorul ăla de la București. N-a fost făcut la sala Palatului acolo sau unde se face. Nu la sala, unde se face sus acolo la orășelul copiilor. La sala polivalentă acolo. Da, e mică sala aia, aceea are puține locuri. 5.000 de locuri are. Polivalenta? Da. Dar nu cred că... Bun, 5.000, oricum, bun. Să vină și mulți oameni din afară, n-a zis nimeni, dar... Crezi că nu s-ar umple sala polivalentă la un turneu de Counter-Strike? De ăsta european? Da, mă, dar ideea e că ei cred că caută să aibă măcar 10.000 de locuri, mă gândesc. Adică au făcut la Katowice cu 8.000. Face altceva, nu știu, zici, dau așa un exemplu, aruncă dar un nu blast. vii pentru altceva, asta zic. Adică Blastul au 2 finale și le-au făcut în Londra și în Arabia. Zag, Arabia, nu ne trece nimeni, Mamă, ce rundă au furat Eternal Fire. Adică dacă faci gen alt concurs cum ar veni, că real vorbind la noi se pot face Dreamhack alea, cum zice, SL Challenger, care are concursul de 100.000. Sunt fostele Dreamhack-uri vechi. Dar nu ar veni lumea că nu sunt, adică nu ar veni lumea că nu se califică România acolo, adică maxim doar pe Game Legends să-i vedem acolo, atât. Straight back in action, and this one is tight as you can get. Now you can actually have inseparable at the half. Adică nu... Eu nu m-aș duce la, de exemplu, dacă s-ar face, adică m-aș duce, îți dai seama dacă aș putea să mă duc. Dar... nu e așa foc Dreamhack-ul ăla, adică ții minte, nu știu, nu mi-aduc aminte ultima oară când mi-a zis cineva, bă, hai să ne uităm la concursul ăla, adică mereu concursurile alea sunt peste alte concursuri de tier 1 și lumea se uită la alea de tier 1. For the young gun to boast about. And we are into play. There's going to be a diffuse kit and a HE, the rest with Kevlar. Smoker 2 flashes. Ce concurs avem sigur România? O să fac eu JAXY League, dar momentan sunt negocieri, se poartă negocieri pentru sponsori și chestii. Și o să fie și relu, nu știu exact când. O să mai fie un turneu cu orașe în care fiecare oraș o să-și trimită cum ar veni o echipă. Unde nu o să fie restricții de jucători, de chestii de alea, fiecare oraș își trimite ce echipă vrea și o să fie o finală în București. Și, na, să vedem dacă se mai face altceva, nu o să mai probabil un KFC. Eu aș vrea să mai fac un JAXY League anul ăsta, aș vrea să fac 2. Deci vor fi și România concursuri. Just as he looks away, they start to crawl. Oh, clean from Config. Takes down Woxic as well. Big frag. Man advantage. And he's sticking around. The rotations have come through. E neapărat să câștigă București. Că poate să fie echipe din alte orașe care se califice în alte orașe, adică nu e neapărat. Că poți să vii de la București să te joci la Cluj. Da, poți să te duci să te joci oriunde vrei. Nu e restricție de orașe, când trebuie să vii cu... Au fost echipe care s-au jucat pe la vreo 3 orașe, s-au jucat în București, Cluj și Craiova, de exemplu. Să facă, frate, pe buletin. Nu, dar nu e vorba, că n-a fost niciodată o regulă de... bătălia județelor. E bine rău Hedrick până acum, e regele meu. Dă-i și-l ăsta Hedrick, dă-i. Rupe. Oradea va fi, nu, din ce am înțeles, București, Ploiești, Buzău, Craiova, Timișoara, Sibiu, Brăila, Galați și Constanța, cred că asta o să fie, cred. Nu știu nimic de altele.
Asta, dar nu e, adică nu e 100%. Știu că sunt discuții în chestia asta, dar nu e garantat 100% și să zici că gata, se face și așa, că nu o să știu 100%. So it's not too late for Wakardia to get activated in this game. And the plant, with everybody being obliterated on the CT side, NIP are the ones having to make all those investments. Galil's Tech 9's back 10. Bă, Sami, cum ai făcut cu scaunul? Că mi s-a stricat un mâner de ăsta, nu se mai lasă. Cum ai făcut cu el să-l dai la garanție? Că ce ai tu ceva de, nu știu, sticker de pe el? Sau mă rog, ți-au trimis altul și după ți l-au luat pe ăsta sau cum e? Că parcă n-aș vrea să rămân fără scaun. But 4 players from NIP were heavy over towards A. It might just be a save immediately. I know that sounds crazy, but you're meant to retake this site. You have no room, you have no information, you don't know what you've lost. Bă, din punctul de vedere, dacă scena crește constant, adică să ne uităm din ce în ce mai mulți oameni la meciuri de tier 1 și să participe din ce în ce mai multe echipe la concursuri la nivelul la care erau în pandemie, gen de am făcut un concurs, au fost 1024 de echipe băgate și mixuri de au fost 1024 de echipe enorme și de bune, enorm. Adică gândiți-vă că doar dacă se uitau toți ăia la competiție erau 5.000 de oameni. Adică au fost final la JAXYYY cu 10.000 de oameni și asta dacă s-ar ajunge iar în punctul ăla în care competiția din România să aibă viewership-ul respectiv, cu siguranță scalând chestia asta și să plece cât mai mulți români în afară, să avem din ce în ce mai multe echipe bune, să crească nivelul echipelor locale, să ajungă multe în top și așa, o să fie bine, îți dai seama și clar o să se ia în considerare la un moment dat să se facă ceva în țara asta, dar atunci e greu. Hai că le dăm la pachet că și mie să stica brațul, rămâi fără scaun o săptămână, dacă ai un sticker alb sub scaun ești safe. Antares been keeping the tilt. Oh yeah, we saw it didn't take. There was a couple of games where it was like 2 or 3 rounds in, he was shouting at his monitor. Thought he was at home. Yeah. Well, he's definitely not at home here at the RMR. Vreau să zic Costin că azi am fost la Nexus și m-am întâlnit cu BTM, frate. Și mare așa, nici măcar nu mi-a spus salut. Mi-a spus: ai pregătit tatuajul? Ok. Deci, este motivat. Da. Și am intrat în ce zonă ar vrea să... Bă, eu sper că Nexus a făcut saving strats, că decât s-a calificat la rămân, n-au câștigat nicio hartă aici, bun, sau... A fost rău de tot. Nici nu i-am urmărit, dar din ce am văzut, nu știu că au câștigat vreun meci. Dar sper să fie surpriza de la RMR. Ce faci, Major? M-am uitat să văd acolo, mă, de sticker, mă. Ce, s-a văzut... Nu ai voie să la garanție că 180 de peste ultima lună, ești rău cu ochii. Parcă era prima care vinde scaune Herman în București. Eu știam că au fost la un moment dat unii care vindeau unele refurbished, parcă, nu noi. Da, noi n-am văzut pe nimeni să vândă, sau nu știu. Și asta este că depinde de rezultate, mă, că poate să aibă și să facă un upset ăsta, după care să prindă un bracket bun și aia e, știi, adică n-ai... Ca Barça în Champions League în momentul Depinde de rezultate, adică nu e... Te pup, Johnny, mersi frumos pe Tosanu, Cosmin, mersi de cadou, vă pup. Dacă vreți să dați un tap-tap acolo pe TikTok, mersi frumos pe așa de follow. Thanks, mersi de share-uri. Victor, Ovidiu Tolacă, mersi de follow, Skyl. Problema este că nici nu avem legende pentru care să vină lumea sau... Pana mea, o să fie și la noi, gen, uite. Eu zic că dacă s-ar face, de exemplu, un concurs de tier 1 și ar juca NaVi și așa, zic că, ar veni lumea, îți dai seama, ar cumpăra lumea bilete să-l vadă prime, 100%, adică. Dar... nu ne e garantat nimic. Că sunt pe TikTok 100, dar cred că oricum vin mulți pe TikTok, cred că vin și pe YouTube. Adică văd de meci și aduc aminte de meci și intră pe aici. Au fost și 300 și 400 la un moment dat. Depinde de... Ideea e că tot îmi dă tag de ăla, că mă uit la conținut reprodus cumva, nu știu de ce, că... Mi se pare ciudat să pe TikTok, că am făcut și o live-uri. Poți să ai, nu știu, dau un exemplu, 50 de inși într-o dată, odată, și dintr-o dată scade la 10. Sau da, e random rău, nu știu. Dar nu înțeleg. Și am avut 400 și după care n-am stat la nimic și erau 50. De la 400 efectiv așa, 300, 200, 50 și nu înțeleg cum funcționează
Trebuie să fie acolo, să dea lumea tap-tap în continuu, să dea alea, nu... O părere pentru PSG Sociedad, cred că îi bate PSG rău de tot. Sociedad de aia au 5 meciuri la rând 0-0. Catenaciu. Mi-a plăcut mult Ciuamenia seara, mă. Nu știu dacă ai văzut meciul. Nu, n-am văzut, la central. Mamă. Crimă. Ai văzut că ai luat interviu după și a întrebat reporterul ce părere ai despre selecționul Franței, crezi că ar putea să zice ce să te folosească fundaș central? Nu, să n-audă. Să nu mai spui de-astea, da. Da, stai că vrea joace cât de mă. Bine, pe de altă parte s-au apărat bine, mă rog, a scos și portarul, dar parcă au jucat și ea. Au jucat bine și ea, dar n-au avut calitate așa, nu știu, cred că puteau să le dea un gol sau ceva, adică au mai ratat niște ocazii. Au avut multe ocazii, ce a avut lunile la scos 4-5, da. M-am uitat după la City, ce goluri a dat City ieri. Ferească Dumnezeu, ești bun. Scriptul, a sărit dintr-un clinch, a sărit mingea la Bernardo Silva. Da. Ce ai, mă, și ăla la mișto. Dar și De Bruyne, ce gol la milimetru și ăla la fel, adică... Doar ultimul a fost ok, să zici. Dar restul... Nu știu, așa, la modul... Mi s-a întunecat camera, da, mă, cred că n-are lumina pe el sau și-a stins lumina aia, se tag, nu știu care e faza. Și când intră în smoke, îți dai seama că nu mai are lumină de la monitor și de-aia se întunecă camera. George Mitu, cine te-a supărat, frate? Că eu n-am zis nimic de golul ăla cel anulat. Eronat și Papa Perez, care bagă bani în VAR. Pentru ca totul să fie pentru Real Madrid. Mersi, Pașa, că ai zis follow me. De pop n-am pop, mersi frumos de membru, bine ai revenit. Ceva noutăți, un update, ceva de bac, nu? Dar ce vă zic, bă? Pot forța să vă jucați în joc acolo, bă, frate, când tot CSGO, toată viața lui de când a existat jocul ăsta, n-ai ce să te joci în joc, că mereu dai de codați. Eu nu înțeleg de ce nu aveți opțiunea Face It free-to-play, ești nebun, cu anticip, cu tot ce vreți. Și voi tot încercați să vă jucați în joc, să vă faceți nervi, ești nebun. Ieri am filmat un clip, m-am jucat pe matchmaking, măcar pe premier. Cred că unul dintre ăia avea coduri și se juca la mișto și am dat de român și ne-au și înjurat. Deci, n-ai ce să te joci, ești nebun, că n-ai, asta e jocul, n-ai ce să faci. Bă, întrebare, Cosine, crezi că există blaturi în Liga 1? 100%. Ce înțelegi prin blat? Adică ca să înțeleg la ce te referi. Eu am 50% dubii. Adică a jucat bine Dinamo, dar eu cred că și le-a lăsat la meciul, sincer. Bun, adică gen s-a dus Hagi la... Dar ideea e că, știi care Stai să te întreb, s-a dus Hagi la Lari și a zis, bă, azi trebuie să lăsați mai ușor să vă bată Dinamo. Gen la asta te referi, nu? Da, ideea e că, bă, și care e treaba, că mă gândesc că sunt și nu sunt, adică în ideea în care dacă ar face cineva așa, de ce ar face Hagi asta, da? N-ar veni niciunul să zică? Ba da, s-ar auzi cumva, asta spun. Asta de că cumva mi se pare că... Ăsta e și argumentul meu la orice. Adică, bine un luam, dar nu mă interesează de fotbal, frate, nu mă interesează. Și l-aruncă în aer pe Hagi și îl face, îi strică toată imaginea lui Hagi, de exemplu. Pentru o de-asta, știi? Ești bun, și atunci unde sunt blaturi? Zici ce blaturi sunt? Nu știu, mă gândesc că sunt astea la roșii, la galbene, la... Păi nu mă da astea, lasă mijmajul. Zic între echipe, gen. Doamne, te bat acum, mă lași... Da, mă, dar cum comunici asta cu jucătorul? Păi, asta zic. Adică că toată lumea zice, da, gata, el a lăsat farul lui Dinamo ca sezonul următor să-i bată 2-0, să-i bată retur, cum ar veni. Asta că se fac de-asta la galbene, că am văzut ce fac ăia, care sunt milionari, ești nebun. Eu te întrebam pe tine să văd care e părerea ta de microbist semi-amator. Deci tu crezi că sunt, dar la galbene și la de-astea, nu? Da, cumva, nu știu. Așa, asta cred că la echipă nu știu ce să zic, adică... Ana mea. Mie mi s-a părut la faul că au suferit cumva cu Dinamo, nu neapărat că le-au lăsat meci, gen că au avut o multă ocazie. Dinamo dacă nu juca bine, deci Dinamo a jucat bine și cu Rapid. Dinamo a jucat bine și cu Craiova. Eu nu am fost surprins, că Faro nu e o echipă așa, wow, nu joacă un super fotbal. Dacă îi bătea pe FCSB 2-0, cum i-a bătut pe Faro, da, înțelegeam. Dar n-ar fi făcut niciodată, oricum, îți dai seama FCSB așa ceva, adică...
Dar chiar, bă, Dinamo a avut multe meciuri în care a jucat bine, sincer, și sezonul trecut în meciuri în care putea să ia puncte și i-au bătut aia pe final și cu Petrolul au fost golul minutul 90. Adică și acolo n-au jucat bine, că era primul meci după pauză, dar nici ei n-au jucat prea bine, dar au păcălit cândva, tata la un gol și aia. Nu știu, dacă mai fac niște puncte acum, dacă i-ar bate și posibil să mai alege 2-3 puncte, să ajungă la 2 puncte acolo de alea, să zicem după jumătățire, ar fi bine, zic. Ar fi bine. Chiar au jucat, mi-a făcut un rău după cum am jucat Pavici și celălalt, mi s-a părut bun rău. Eu n-am visat nică să dau la partidă, din contră, eu zic că s-a jucat ok, adică a bătut Dinamo că au fost ei mai buni. Nu e nivelul din Premier din România, ca să zici că da, între locul 2 și între locul 5 și locul penultimul loc e diferența așa mare. Toate sunt cam acolo, toată lumea poate bate pe oricine. Da, nu știu, din nou mi se pare că adică sunt atât de mulți oameni implicați de la staff, de la darea, de la dacă îți dai seama că s-ar auzi 100% are și unul să zică, bă, se fac manevre în continuu. And I think it's a good time to do so with Counter-Strike in flux. We will be heading into 2025 where those partner leagues get big, Vicadia e bun, Vicadia, chiar e bun. I think there's been certain teams who have face grind în continuu la FPL și contează extra game-urile astea pe care le joacă. Îți dai seama, nu e cel mai tank jucător pe parte de ce știe el să facă într-o echipă sau deciziile pe care le ia, dar e un fragger bun și contează că se joacă mult. Da, uite, a fost o fază, a jucat Tuta cu Botoșani și a luat unul de la Uta roșu. Deci, nu pot să-ți explic cum a fost. Era unul căzut pe jos de la Botoșani, s-a oprit meciul, bă, și l-a călcat direct pe pulpă aici, direct fără nicio de-asta, doamne, din greșeală. Și, foarte ciudat. Yeah, I mean it typically nets them genuinely life-changing money. Efectul rabatului nu este să facă blatul unde jucător să semneze o greșeală, o pasă aiurea în spate și a plecat meciul sau portarul. Păi da, mă, dar aia din față ce fac? Nu bagă aia în poartă? Că Faro a avut multe, a avut și bară, a avut multe, ești nebun, chiar a avut multe. Astea se fac în ligi de-astea inferioare. Ce mi se pare că Dinamo a avut în sfârșit norocul ăla pe care nu prea l-a avut cu alții, adică când ratau ei ocazii și dădeau aia gol din poate nimic și acum a avut Faro câteva, adică gen a și jucat bine Dinamo, dar a avut și Faro câteva. Dar nu se vedea altfel meciul, adică la modul, mă uitam la 2-0 ce pase, ce cum pasa Dinamo, gen erau comentatorii, au lăudau echipa, apărea acolo că uitați să mă rog, ăștia Dinamo pe teren. Bine, într-adevăr, era jumate din echipă, sunt de ăștia noi cum ar veni, adică Milanov, Pavici, Nohere ăla sau cum îl cheamă, Naore, Belkovski, adică sunt mulți noi în echipă. Și eu cu un Amdalah refurbished. Bă, aia m-a spart. Deci când am auzit că lumea laudă pe Amdalah, păi să-și ca bine rău să mă. Mamă. Deci zici că e alt jucător față de ăla pe care îl făcea răchită bodyguard. Auzi că l-a luat din club. Păi da, mă, când a venit era mort, mă, n-avea condiție fizică, nu jucase, era penal rău pe teren, nu se vedea. Acum mi se pare că ține așa un pic mingea lângă el. Are și un pic de fine, adică la 2-0 cel puțin vezi că părea că are și un pic de finețe în el. Un pic de încredere, dar să vedem, nu? Păi da, bă, eu am 10 cu 10 kg mai mult decât Abdallah, dar nu sunt salariat. Let's go, NIP. Și ultima întrebare din domeniul ăsta pe care o am eu o curiozitate. Crezi că, casele de pariuri au implicare în rezultatele din România? Bă, dacă ar avea implicare, ideea e că, care e faza? Adică, pe scurt, Superbet se duce la Rapid și spune lui Rapid, dom'le, trebuie să luați bătaia acum ca să ne facem bugetul pe anul viitor. Nu. Pentru că dacă ar face vreodată așa ceva, și ar risca toată reputația care o are, adică la modul... Cred că n-au nevoie de chestia asta, pentru că ei cum câștigă bani. Adică ei în momentul în care se parează prea mult pe un meci, ei opresc cotele. Numai că se sesizează că e ceva nasol, știi? Adică n-ai avea nevoie, sunt foarte profitabile, adică mi se pare că sunt atât de puține case de pariuri care s-au închis și s-au închis agenții, nu neapărat case de-astea de pariuri mari, știi? Agenții de la... Poate care nu mergeau în ideea în care pierdeau acolo, aveau, poate câștigau aia de la locația respectivă, dar... Deci pleacă acum un trend pe TikTok, cel puțin, sau început să-mi apară mie de la băieți pariori sau, mă rog, români, care se filmează și spun că, domne, uite, domne, ce a ajuns fotbalul. Pariurile, casele de pariuri domină fotbalul românesc, uite scoruri, uite ale. Și eu cred că am luat eu razna. Păi da, mă, domină pentru că echipele din România sunt penibile din punctul ăsta de vedere, pentru că echipele din România nu au marketing și atunci singura modalitate prin care să iei bani
este dacă iei de la casele de pariuri, cum ar veni, că îți dau bani mulți și ușor cumva, că tu oricum le aduci un income, pentru că lumea joacă, înțelegi? Poate joacă mai mult la casa respectivă, fanii respectivi. Dar dacă și-ar face un pic de marketing, ar fi altceva, dar Oranjana FCSB are cel mai mare potențial, nu fac nimic, ești nebun, mă rog, am mai angajat-o pe oficialul meu, mai face un alta, dar ar trebui content în continuu, ești nebun, content în continuu, pus pe net, pe de-alea, să ai sponsor, și așa, și ajungi să nu mai depinzi de astea. Aia zic că nu cred că se fac aranjamente casele de pariuri, se fac gen la modul pe cartonaș și pe de-alea, da, probabil. Nu, alea cred 100% că se mai ia un galben când nu trebuie sau ceva, știi? Da, mă, dar la NaVi face content, dar ideea e că s-ar putea face content marfă, știi? La modul, uite, nu văd jucători să dea, să se facă clipuri și pe YouTube, frate, adică gândiți-vă câtă lume s-ar uita la Liga 1 dacă ar apărea în continuu clipuri cu jucătorii de fotbal pe YouTube. Câtă lume s-ar uita aici, nebun? Că îi cunoști pe jucătorii, îi vezi tu ca oameni, așa tu îi vezi doar pe teren. Mai vezi o Caterinca, mai alea, mai... Atenți. Normal să mai știu de la banii de la case de pariuri decât... Ei da, frate, da, acolo în Anglia, că nu mai au voie sponsorizarea dacă se pare, da, acolo vorbim de bucații și ăsta, cât e un bilet în Anglia, câți oameni vin la meciuri, ce stadioane, ce infrastructură, de acolo a plecat fotbalul, hai să nu comparăm cu Anglia, compară și cu alte țări. Nu cu Anglia. E acolo că au scos să ia un tricou în care s-a mutat un pic sponsorul, l-au cumpărat sute de oameni cei. And he was getting Molotov'd out, you know, like he's been forced into those fights. The fact that he stays, I think, composed, yeah, good word for it. Very impressive. Final timeout. Nu e fantezie, frate, crede-mă, nu e fantezie. Se poate face marketing, ești nebun. Bă, credeți-mă. Uitați-vă ca o comparație, ca să înțelegeți la ce mă refer și ce poate să facă marketingul. Uitați-vă ce a făcut Shelly cu Basa sau Sosta față de ce era Basa sau în spate. În condițiile în care au fost aproximativ aceiași oameni. Au fost și oameni noi, într-adevăr, dar... vorbim strict de proiect, un marketing bun te duce sus rău de tot. Adică poate să aducă venituri foarte mari și foarte multe chestii pe care ar putea să le facă, dar... Foarte mulți oameni care ar plăti bani în online să existe, nu doar la televizor, știi? Și oamenii în online nu fac, adică sunt foarte puține chestii. Au început, știam acum, să mai pună faze de pe la antrenament cu jucătorii, cu de-astea, au început, într-adevăr. Dar foarte puțin, foarte puțin. Mă uit la Real să moară Jeana, parcă înțeleg tot ce se întâmplă pe acolo, pune aia de toate. Orice glumă, orice de-alea, le aruncă acolo pe internet să fie clipuri între jucători puse pe TikTok, challenge-uri făcute ca lumea, filmate, bam, Caterin și de mult vezi jucătorii, râzi, abia știi să se mai posteze de-alea să mai da? Nu e nimic. Marius, nu știu ce documentar ai văzut pe Netflix cu blaturi între... Nu știu ce documentar, dar blaturi între echipe, eu nu știu. Mă rog, la nivel profesionist, nu la... Nu știu, nivel de ăsta de râs. Da, dar CFR-ul stau bine pe marketing, dar acolo e problema că au un fanbase destul de limitat, că în Cluj există doar știi, și atunci n-ai mai greu, dar e bine că fac, adică foarte bine. Trebuie să atragi publicul tânăr și nu-l atragi de la televizor, trebuie să-l atragi din online. Uite, eu de exemplu mi-aș dori să văd clipuri cu jucătorii de la FCSB, challenge-uri de-astea în continuu, să-i văd pe peste tot, să înțeleg și eu, să-i cunosc, să văd o glumă, o alea. Mâine, frate, la ora 19. Dacă vrei să vezi. Da, ar trebui mai mult, adică... Ei între ei, Caterici de alea, adică dacă pot ea de la Real Madrid să filmeze challenge-uri între ei cu întrebări de fotbal și de astea, eu zic că ar putea să pună și FCSB-ul, de exemplu. Păi, da, dar tocmai ideea e că, nu știu, e o contradicție aici. Ăia înțeleg, care n-au nevoie practic, și în partea asta la noi nu prea înțeleg. Nu au nevoie. Ce au făcut Real anul trecut în Champions League? Au ieșit în ce sfert? În sferturi au ieșit sau în semi? În sferturi, parcă nu? Sau semi? Au încasat cu 300.000 mai puțin decât City care au câștigat. Despre ce vorbim? Adică toată lumea are nevoie, nu există să n-ai nevoie de marketing. Mă rog că n-au nevoie gen de promovare sau de astea. Trebuie menții acolo, trebuie să... N-ai înțeles ce am zis. Clar s-ar putea lipsi de banii ăia, dar contează enorm de mult banii ăia, ce ai? E un revenue extraordinar de mare, care ar putea să fie și la noi, adică...
what we expected. Eternal Fire did come into Frate, this one as the gândiți-vă că favorites. s-a ajuns în România în punctul în care tu dacă, de exemplu, ar posta o echipă de asta de fotbal, eu zic că ar avea un nu știu, CPM, RPM, habar n-am că nu poți să dea multe clipuri, de 2 euro. Dacă ar începe toate echipele și ar face videoclipuri de astea de cu sute de mii de vizualizări, vorbim de un income mare, care ar veni mai mulți oameni pe stadion, ar face un revenue și de pe YouTube, frate, adică gândiți-vă că să faci 200-300 de euro, 400 de euro pe un clip, bă, poate nu ești profit, dar tot îți vin mai mulți oameni la stadion. Nu mai zic că îți crește fanbase-ul, te urmărește lumea, poți să și vinzi videoclipurile alea către sponsori. Adică sunt multe chestii pe care ar putea să le facă echipele din noi și pe care nu le fac. Online nu e ceva așa interzis pentru ei. Au mai început cât de cât, Rapidul cel puțin pe zona asta sunt super buni, UTA la fel. Mă rog, la Rapid se mai poate face și mai bine. Mă rog, chestii. Clar. La UTA la fel fac o treabă foarte bună. Nu știu Dinamo, că nu știu ce se întâmplă la Dinamo. La FCSB am văzut că se încearcă și face un băiat pe acolo. Dar e greu cu un singur băiat, îți dai seama. Da, mă, și la Dinamo știu că a plecat la frasul Bendeac și cred că a plecat că cred că nu îi dădeau, că că nu putea să facă ce vrea el, adică nu cred că dădeau bugete suficiente. Dar la Dinamo ai understandable, adică hai să zici că să aștepți să în insolvență și așa mai fac conținut față de alții, adică îți pare că postează câte când. Mentalitatea la jucătorii de fotbal e la fel ca la ăștia de counter, adică sunt super speriați. E, nu știu, o chestie nouă pentru ei și nu reacționează. Păi da, e o chestie nouă, dar băi, even up to double digits now after a bit of a slow start. Him and Wakadi were both agents at one point. Țineți ideea, frate. Back and forth we go. Da, frate, finances again, the biggest conversation point. Okay, Hedrick looks like he will go aggressive. It makes sense. Getting to have a look at where he is. He has a good spawn. You can see he's over towards the front of the truck. This was the flash from Config in the feed. It was beautiful work. Team Counter-Strike coming into play as they were harassing Hedrick's position over towards the upper bathrooms, and Eternal Fire have bought. They've gone all in. Next round, Alex, only 1,900 loss for them. It has to be here. They need a plan. They need to save some guns. They need to do something if they lose this. Yikes, overtime. It's possible. Full focus on the task at hand. Just going in for a B finish, aren't they? Yeah, just a direct approach. 4 players here for NIP. N-am fost atent, băi, am pierdut timing-ul. Ready. Incendiary down. Lick of the flame. Spread catches Majo. Oh, wide swing. Team kill. Nice attack. At least down. He's got a lot of info, but no frag. But a 4-on-4. O mică promovare. Nu mai are. Cine are plăcerea, frate? Deja, nu mai. Rez has to be the hero once more. Here's Calix on the site. Barrels needs to be spotted out as well. Bacardi seems to have an idea. Unloading still gets the frag on the M4. 7 bullets. Andu cu 2 de 1 da, așa era, așa. Da, Dodenciu, așa era. În caz că nu mai știai, da. Câștigă fire-ul, mă, ia. Câștigă focul? And the smoke's on shore. They can boost over. That's the play. Low HP, Zentaris has to be the base of this. It has to be Woxic, surely. They use the low HP of Zentaris, actually. Haide, Hedrick. Oh, Config. Oh! Missed the shot, Zentaris! One of them needs to defuse. One of them needs to defuse. Config's on it. Looking to force it. Double spray. Oh no! Wow. He has to reload. We go again. We need another round. Wow. Pierdeam cal? Păi da, dar nu e așa surpriză acolo, că Enterprise ia locul 40, nu sunt fraier nici e. Adică nu e așa mare gen, știi? Ce zic? But they got the bomb down and they keep it very, very costly. Woxic through the smoke. I guess he thinks he's taken down the planter. Sorry, the diffuser doesn't go to the Glock. And the diffuse right in front of his face. But the fact that he was able to scavenge the AWP off the dirt, Alex, that's something that he wouldn't have had otherwise. Sure. Can it be the difference maker, or are we going to overtime? Let's find out. As is fancying his chances in con. Woxic, aggressive, trying to peek up in the jump spot. He doesn't expect someone to be taking this aggressive line. Covered in part by Zentaris. A, uite, pe am cal locul 32 cu pana mea, cu Enterprise locul 46. Poate întâmpla orice acolo, nu... Yeah, the right decision to have been made. So, Smoke now acting as a door. Rez will know that there's nobody behind this, and he's caused big issues. Just go back a handful of rounds ago where he pushed through, connector, came up behind them. They haven't cleared out con. If they think that they have information, if they think they have the space to move, Eternal Fire, that is bad form.
Rez is activating again. We've seen how this one's played out. Nu-mi place, nu face carry. Trebuie să le iau pe Oxic ăsta, AWP-ul superior. Ai numele echipelor? Am Calcoi? Ok. Din Spirit sunt în grupa B. Sunt în grupa cu Nexus, Spirit, cu OG și cu Gamer Legion. Aici avem doar 2 români, pe Imei și pe Adames. Adames deja a jucat. Alex in S attack just save NIP. Doesn't matter, so was Antares. Damage onto Mikadi, he's dinked, but he's so blind. S attack. Ranking-ul de pe HLTV Point nu se bazează exclusiv pe Major, să știi. Major are un impact mare la ranking, dar nu totul e bazat pe ranking, e gata mai 13. Deci șmecherul HUD ăsta nu pot să le iau, nu. E tare rău, dar nu pot să le iau. I'm coming up short. But Woxic trained on this. As soon as he steps a toe out of line, he's a dead man walking. One back from config. Atenție. Needs to be quick now. Woxic's done it. An eternal fire. Securing overpass. Securing the best of one. A win to start off their major campaign and relief apparent for eternal fire. Au băgat turcii ăștia ceva baclava, vrei să te mint? Yeah, that was down to the wire, closest of games. The saved AWP for Woxic. It plays into the final round. PGL CS2. At home, and they've gone aggressive. We haven't really seen these ramp pushes just yet. Tau gets one, Nickelback falls. Here's Demo from the back. Strikes him, but he can't save his teammate. The trade's going away from the CTs now. Da. Mă așteptam să fie doar la ucrainieni, nu? Ei ce sunt? Nu sunt ucrainieni? Sau ce? Nu, dar parează la multe evenimente de counter. Dar în zona de Rusia se parează foarte mult, mă. Nu, cum au acceptat deja și PGL-ul și... La ce mai fost? Data de pariuri. Și banii. Da, asta zic, parcă ei nu erau cu astea, nu? Ei nu, mi se pare că am mai fost asta de betting la Major. Parcă. Easy to spam him down and they remove him from the equation, but that's one round, one of many that they now need to win back to back. That's the scary fact about it, right? How many times is Crag going to find himself a 3K when everyone peeks into him, Vince? Exactly. You cannot. Frumos joacă și Travis Scott, mersi frumos. It's just so. Am gustat, mersi de cadouri. Daria Nevi, mersi de follow. Următorul meci, dacă ne uităm chat, e Fnatic cu 3 de max, să știți. Cred, nu? Sau ce meci mai e? Parcă ăla la LSSM. Parcă pe ăla la LSSM, nu? Nu, ne uităm la 3 de max cu Falcon, scuze. La 3 de max cu Falcons ne uităm. La Falcons. You've got one pick now. You can play an effective trade game on the CT side of Nuke and probably coast your way to getting this round off the back of that alone. Exist even goes for the info play. He gets out and goes up towards T roof. They're shooting at feet. Ceva predicții azi pentru cele. PSG-ul bate 3-0 și nu știu ce meci mai. Bayern, nu? 2-2. Cu Lazio. Oh, the flash is good though. It affords them safe passage. It is at the cost of one life, though. They pay the toll, and they go back out because the bomb was spilled down, and there is Friend, showing frustration and anger on the player cam, but it's going to be elation in just a few moments, unless Travis can pull off a 1-on-4. 40 seconds allocated, still needs to go back and get the bomb, and it is Friend to put it down with authority. You could see as well, this is kind of what you're touching on, right? When you look at spus ce am auzit eu? Of what these rounds mean in RMR Counter-Strike. Trying to contain yourself, it's not slamming the desk, not letting it show on your face when you're thinking we a spus peluză, mă, în italiană. having a guaranteed spot through the Swiss. Curva sud, curva nord. Așa se spune la peluză în italiană. Ok. N-are mic Borussia Dortmund, lasă. Reveniți la retur. Doamne, incredibil. Deci au văzut Enterprise, nu? Și au văzut Eternal Fire aici. Deci mai sunt Bad Moon cu Fnatic și 3 de max cu Falcons. Ne intră 3 de max cu Falcons, care începe acum. Nu știu dacă s-a făcut veto sau așa, dar stai să... Câte standuri de calculatoare sunt, mă, frate? Cred că sunt 4, cred că sunt 4. 4 cu 4, cred. Cred sau mai mult. Păi au dat repede până acum drumul, da. Deci asta, deci dacă bat Bad Boom aici, NaVi joacă cu Bad Boom
Și aici nu contează indiferent ce se întâmplă. Și dacă Bad Boom bat, nu mai contează NaVi joacă cu Bad Boom. Dacă bat Fnatic, NaVi poate să joace ori cu 3 de max, ori cu Enterprise. Dar cu Falcons n-are nicio șansă să pice. Mamă, Falcons cu Face Clan la 1-0, ok. Tare meci. Tare meci, tare meci, tare meci, tare meci. Bun. Iar hai să vedem ce e mai bine și pentru Coi. Dacă bat Falcons aici, Coi pică cu 3 de max. Mi se pare un meci bun. Dacă bat Bad Boom aici, Coi pică cu So. Cred că mai bine ar fi să fie așa. Cred pentru Coi. Că cu So ăștia au jucat mult rău de tot. Sunt acolo în regiune cu ei și se joacă constant cu ei. Dar trebuie să fie mai ok așa, cred. So ăștia, chat deci, sau? Costin așa, dacă putem să aruncăm așa o predicție, cam când, pe la ce oră, de fapt nu ai de unde să știu. N-am de unde să știu, poate să fie... La cât începe? La cât începe seria 2? La 5 imediat după, adică... A, da, deci poate joace și la 5. Poate joace la 5, la 6, la 7 sau la 8, depinde, dar având în vedere că NaVi au bătut, primele meciuri, ia. Stai mă, n-are un sens că joacă, dar cum? Nu, NaVi o să joace mai târziu, primele meciuri sunt 0-1 toate. Deci prima dată joacă Adames. NaVi poate să joace la 7 sau la 8. Bine, frate, hai, ne auzim mai încolo. Ceau, frate. Salut tuturor, băi, frate. Salut. Salut. Frumos. Mamă, bun rating ăsta pe teren, nu dai. De la The Sound on Earth. Hai să vedem chestia asta mai recente ce s-a postat acum. Don't interest in Romania. Katowice, fragment la Katowice, Don't last 3 months of CSGO 1.24 versus first 3 months of CS2. Jocul lui, mă, ce aveți? Jocul lui, ce aveți? Simple, I will never move to Cloud9 when they feel for Russian players. I think every Ukrainian needs to understand this. In our 25th episode, Modo and Regine plays teams for PGL Copenhagen. Yeah. Could. Unlikely. Cum i-a pus Modo pe Coi la unlikely? Cum i-a pus Modo pe Coi la unlikely? Doamne, nu pot să cred așa ceva. No more speculation about Cloud9. Another hot interview is simple, will be released today. I'll never go to Cloud9 while there are 4 Russian players there. With Inferno only being played twice in the Katowice 24, main stage is one of CSGO accounting map on Death Door. Here's what data can tell us. Da, văd că evită ăștia aici de mult, uite și aici la veto se banează Inferno la început. Repede, dar e hartă nouă momentan de aia, dar uite și Enterprise au abonat-o direct. Sunt mulți care nu joacă Inferno în momentul de față. Poate ar trebui un update la hartă, ceva de genul, poate să se dea feedback pe ea. Pe ce stream e ăsta? Pe stream-ul mare, pe PGL-ul mare, nu? Ia să vedem. Lăsăm aici stream-ul să-l avem pornit. Chiar nu uitați că aveți giveaway zilnic în descriere. Deci, cred că așa ar fi cel mai bine să bată, adică la Falcons aici cu 3 de max, cred că e, mă rog, au șanse 3 de max, dar cred că se bată Falcons, to be honest. Iar aici Fnatic ăștia n-au fost chiar așa jale, sincer, dacă mi-aduc eu bine aminte, dar nici nu sunt așa foc cu line-up-ul ăsta. Uite, au bătut Sprout 3 de max acum câteva zile, dar poate erau saving strats, poate s-au jucat default așa, poate n-au contat meciul. La Chem 2 au bătut Insilio. Panoia locul 64 Insilio. Aici la Major s-au calificat, au bătut. Au pierdut cu Soi, au bătut pe Sinner și pe Big. Au pierdut cu Virtus Pro și au bătut pe Ecstatic. Iar aici iar au bătut pe Ecstatic, oamenii lor, ești nebun. Fnatic ăștia se califică numai cu meciurile cu Ecstatic, ești nebun. Și aici au pierdut meciul de seed cu Turner Face și au câștigat pe următorul. Da, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Mi se pare așa, gen, nu cred. Cred că bat Bad Boom ăștia. Cred că așa o să fie, mă, chat, meciurile. Cred că asta o să fie meciurile. Am cal cu Fnatic 3 de max cu NIP. Cred că asta o să fie meciurile de la 6 și cred că ne uităm la NIP cu 3 de max.
După care ne uităm la Sou cu Coi, unde joacă Adames, ne uităm la Adames și după care să vedem cum le bagă pe aici. E bine, n-aveau șanse să meargă mâine în 2-0, ceea ce ar fi bine, zic eu. Și oricum cred că o să dea iar cu Virtus Pro ăștia la calificare, deci, mamă, dar ar fi bine dacă se califică, că dacă ar bat NaVi 3-0, ar fi tank, că se duc direct la faza aia bună. Se duc direct la faza aia bună, ar fi bine pentru ei. Ce spar Mihaiță pe ăștia pe Coi. Am dat testați la chimie, s-a pus proba cu mine în bancă. Ok. Ok. A plecat Maread. Da, nu știu. Ai buy power? Se întorc ai buy power, mă, sau ce? Something big is coming. Please bring back match fixing. Oh, no. Asta e meciul ăla de pe FPL. Bag una în foc, 100%. A, nu. Ba, da, ăla e. Uite. 46 cu 10 asisturi cu 24 donk. Simple 20 cu 27. Deci pe Anduloco. Uite și pe Anduloco care e în FPL, ești nebun. Anduloco care a fost la All Stars. Jax, Cynics, Glowing, Lucky, Senzu. Și ca pro Senzu, dar cred că are lag mare Senzu. Să mă ia și mai new yes. Asta cu ChatGPT eu am văzut. Bă, dar nu mai dați, bă, prin screen-uri, bă, dați link-uri, bă, frate, bă. Că puteți dați link-uri și de pe telefon, puteți salva și de pe telefon link-ul de la Twitter. Ia, ce a dat aici? LOL. LOL, uite ce a găsit critic, incredibil. Bagă din con. Așa, urcă-te. Wow. Așa con. Ia. S-au întors din con. Wow, nu pot să cred așa ceva. Te știe, te știe. What? Nu pot să cred. Eu dacă ajung pe CT le dau la mult. Hai, vino să fac. Plecați în afară. Bagă din con. Doamne, nu pot să cred așa ceva. Wow. Așa con. Ia. S-au întors din con. Te știe, te știe. Nu pot să cred. Eu dacă ajung pe CT le dau la mult. Hai, vino să fac. Chet mod a găsit un critic? Ah, ok. We did it in an ranked game. Ok. Mamă, ce bug. Simple versus Donk, yeah. GG. Șef, te-a dat cuțit? I-a dat cuțit magii sau ce? Asta e Magis, nu? I-a dat cuțitul Simple? Uite-l pe Simple, aici a dat și el drumul la niște brațe. Mamă, vezi că l-a tras Simple, ești nebun runda asta. Bun highlight-ul ăsta. Deci că i-a spart Simple, ești nebun, bag cu sunet, nu știu mă ce... Uite ce muzică are, nu pot să bag cu sunet, ești nebun, că mă blochează live-ul muzica asta de pe TikTok. N-am cum să mă bag cu sunet, cred să nu băgam cu sunet. A făcut omul meu de edit, zici că ești de bun. Uite-i pe ăștia, he self said he was going to come back maybe to lower Donk Ego, ești nebun, uite meciul, 20 cu 27. Zici că i-a spart Simple? Dacă te uiți pe highlight-ul ăsta, a venit regele înapoi, Simple, regele, nu știu. Ce contextuale sunt astea, bă, incredibil, să mor. Cine-i băiatul ăsta, mă, care a făcut poză? Nu mai arată ce nume are, mă? Cam de ăsta, streamer mod. Frumos poză cu Xantares, a Xantares poză cu toată România, să moară Jana. Ce bine arăți, zici că ești a doua chiftat de la Big Mac. Bun. Regele, mă, sound, mă, mâncați.
Care credeți că este AVG-ul de kilograme, chat? Nu, am închis live-ul și l-am pornit iar pe TikTok. Îmi dă flag de la de... Că am fake engagement, îmi dă tot fel de căcaturi, nu înțeleg care-i treaba. The worst craft. That's the worst craft. JCG la aici, mă. First, Hardle Down, 13 over Movie Star Coish, Checky Star Solid Finish și Romanian Buff. 95 APC-ul. Îi scade guță, da. Pe bune. Pe bune. Ia ce obstacol te faci aici. E-mail not to victory over Koi, with 2-0, 6 impact and 6 first kills. Cum l-am pus acolo, știam că face interior multe, ești nebun, ce-ai? Major Ime has arrived. Romanian buff, Major Ime time. This age like fine wine for the nonsensical Ime hate. De ce citiți pe hâltă, vă, să moară și Ana, n-aveți ce să faceți. Mai citiți pe hâltă, ia vezi, mă! Frumos cookie, frumos. Regele Valley aici, frumos. Ce joc mișto, eu zic că merită merge testat pe live odată. eSports Manager, na. FIFA dacă e, da, eSports Manager de PGL. Ia ce asta? The PGL's player cam hood is not even centered and... Așa. Why is it tilted? They did it on purpose to not block skins. That's a W in my book. This is centered. I don't know how my skin is being blocked. I can still clearly see it even. Să dau să intru la butonul pe Steam, să dau inspect la account-ul. Păi ce nu mai are butonul, mă? Ce nu mai are butonul pe stream? Francesco, ăsta e bătână. Francesco Totti. La ce la ca ăsta Slate? Stai că nu dau seama ce craft a făcut. Stai să-mi dau, stai să mă prind înainte. GL. N-i, G. Sau e Raga? Raga, mă, ok. Ok. Mă gândeam că a făcut un craft de la Edgy. Raga Dog! Bun! Stai un pic. Francesco. Te pup, Ștefan, mersi frumos de 3 run. Săruna, thanks. Stai așa un pic. Ce, bă, n-am voie să mai zic NIGG sau ce s-a întâmplat? Ești nebun, zici că ce am zis? Ușor, că știu că e cuvânt interes, nu am zis. Frumos, Ragadog. Bun. Bun acest craft cu Ragadog. Bă, da, astea de la Game Legion au crescut, mă, foarte mult stickerele. N-au crescut foarte mult stickerele, chat? Steam Market. Gamer Legion sticker. Asta. Ce ai? Tot recensie. Dar sunt 300.000 de stickere, mă, ce ai? Nu o să scadă niciodată astea. Deși poți face o grămadă de combinații, ești nebun, dar n-ai ce să scazi la astea, că sunt prea multe, ești nebun, efectiv. Stack foarte mare de stickere. E... Da, ușor.
Unde? Wow! 28. Se poate. Unde? Te morții, mă. Unde? 28 se poate. Se pare un pic ok, ești nebun. Wow, ce pic i-a făcut să mă așa. Uite cum îi sare, bă, și trage, bă. Mamă, cum sare și cum îi trage, incredibil. Te morții, mă. Murim, bă, murim. Bun, bun, bun. Bă, dar nu mai postați astea la leaks, bă, frate, că astea nu sunt chestii de leaks, bă, chat, bă, nu mai postați astea. Și că s-a descoperit un nou update pentru operațiune. After game file discover some skin collection in the game files with other players began searching for a new content as well. Among them was Brazilian YouTuber Asha, who recently shared on Twitter his own findings. This appears to be a mix of various skins that have not yet been added to the game. Ok, fair. Meciu? Ok, continuăm. I'm interested to see what this mix of players can bring in an event like this. They're definitely one of the names for me that are on the cusp of qualification. Băi, e greu meciul ăsta. Deci meciul lui Falcons, 3 de max foarte greu, o să vedeți. 3 de max chiar sunt buni. Because we know we have the stickers, right? I beat them when they were finished back in the day. Yeah, right. Oh my god, with Disturbed and that lot? Yeah. It's been a long time. Once upon a time, as you mentioned in the previous, we do get the bomb down, so the Galils come out, and Snappy likes pace. Door blown up, but it's a round rush. Foame. Chiar mă, văzut la ține de foame un minut, ești nebun. That was easy. That was too easy. Nate, oh my god, do it. Oh, it's a bit of a sticky one. It could have been great. Pius is across. Lucky. Oh, the bait and the switch. Bă, ideea e că nu vreau să mai fie atât de multe licuri pentru că s-au prins băieții. Bă, da, e muzică pe fundal, nu? And the Falcons, they're lining up for them. Haji collects, and this is way too comfortable. 3 de max m-au invitată pe baza rankingului. Erau ex aia, ex nu știu ce. Corul lor a fost mereu bun și de-aia au fost invitați. As Galil's, even an AK found from gata, s-a prins muzica, sau? We're able to get Jocko into a Galil. Everybody rocking rifles. And upsets on the mainstream. Da, gen au fost, nu mai știu unde au ajuns, au ajuns undeva ăștia. Bă, Hit n-au fost, mă, la Major anul trecut top 16? Era nervos? N-are mă nimic el. A fost bună bucata aia. Cred că au fost top 16 anul trecut la Major, de-aia au fost invitați. Sau au fost la Challenger și au prins cum ar veni... cum îi spune, sau sunt sus în Valve Ranking, că multe echipe și-au, adică Heroic n-au participat, Liquid, NaVi, multe echipe și-au Astralis și multe echipe și-au făcut revamp și n-au fost în ranking. Adică de-aia au ajuns invitați. S-au calificat de la close, nu au fost invitați? Bravo, Vlad, bună întrebare, m-ai făcut să mă gândesc la niște scenarii și ce oamenii s-au calificat. Ok. Vitality. Hello, Boros. He joins the party with a stunning deagle across the forehead of Lucky. Da, mai joacă NaVi azi odată și Coi. Și NaVi și Coi mai joacă azi. From Boros. And Jocko, wow, clean on the tap, collects the Galil. Just taking Angels comfortably. 3D Max, Boros' deagle will manage to do 2. But there's that lovely 3-round conversion for 3D Max. Yeah, no dramas. I think we'll see Maka probably grab an AWP right now as well. So if he wants to donate the AK to one of his teammates, cum să cumpăr pasul pentru PCM la Major. Nu știu, probabil o să fie cu 1 euro 2 mai scump decât ultima dată. Cred că spre 15 euro o să fie. A bias here as a commentator, but just the fact that we have a full Cred. five-man French Acum nu garantez. In the world of
all international rosters. Are you saying death to international Counter-Strike teams, Alex? Yes, that's exactly what I'm saying, Chad. Holy moly, red beans and ravioli. Well, I'm right there with you. And we have the embodiment of international rosters here with Falcons. 2 Danes. We've got Madden from Montenegro, a Spaniard, and of course Boris of Jordan. Madden has made mincemeat of the situation, however, with a good flash like that from Hadji, Exercise manages to take lobby back from them. Mamă, uite Nidul a putea să-l omoare pe Madden. Dar omoară pe ăla. Hadji's in it to win it. Secret flank's his biggest issue. And Pius, he could go down here. Oh, forces him off the plant. 10 bullets, make it 9, make it 7. Oh, okay, yeah. Brother, man. He'll go for the reload. Exercise, you clearing that? Oh, God. Oh, he is. Unbelievable scenes. They're falling apart. Only Sun Pius can save. Bă, de ce nu s-a ascuns Hagi aici, mă, că i-a lăsat pe ăsta într-o situație bună, dar oricum. Atenție mare la Falcons aici, atenție mare rău de tot la Falcons. Atenție mare rău de tot. Bine, deși Falcons pe Nuke ar trebui să-i cocoșeze, că snap ăsta îi creie rău pe Nuke, dar atenție mare la meciul ăsta. La francezi ăștia, ești nebun. Un timing alea, un pic de presiune pe Falcons. This was how Madden opens up the round. Ramp progression, orb and rifle dead. The rotation down, I said it's a tough task to get a free one on towards that ramp player. Aia cu IM Major mod a fost activată, da, bună. Chiar nu uitați că aveți giveaway cu unul și le zilnic în descriere, don't forget that. Don't forget. Aveți niște coduri de reducere pe ecran, poate vă ajută. În continuare e Winter Sale pe footshop. Aveți reducere 10% la haine și la Adidas. Peste 10, peste reducerile deja aferente, adică 10% extra peste reduceri. Și de pe 19 mi se pare să bagă colecții noi. Or Spring. And if he slinks away safely, no harm, no foul, because Hadji's dropped down lower. If he can tuck in towards the stairwell and get some info, he has this incendiary. Just looking for the top of the heads here. Oh, he does just spot the very tip of Madden's head. Leaves the doors open so that angle can be held. As down goes Madden, just like that. It's actually Hadji doing an awful lot here. Cu francezii ăștia mâncați și e groasă, asta vă zic. E groasă rău cu francezii. It's just crossfire. They're just absolutely shredding them. Falcons have to take flight in this one, about to be a 5-0 start. Wings clipped. It's still moving. Hadji got ants in his pants. He got the memo. Atenție mare, uite ce început au francezii ăștia. Mai țineți minte când ne-au prins ăștia pe Facey și ne-ați făcut coș și Coțet a spus că suntem cel mai slab mix de la Major. Când au bătut ăștia înainte, că picau numai cu ei. Ăștia erau, nu? Sau erau alți francezi? A, nu, cred că erau alți francezi. Deci retrag tot ce am spus. 4.000 de like-uri? Am muncit încă 200, pe bune. Hai încă 200 de like-uri. Bune. La cât joacă NaVi Prox, să vedem. Trebuie să așteptăm să termine seria asta de meciuri să vedem programul. Că poate să mai schimbe programul, poate să nu mai schimbe, să vedem. 0-5 Magisk. Let's go. Irrelevant deagle shots for Boros. Let's go. Some Pius with an attempt on the low side. Madden, we saw a double entry towards the ramp side, which was direct pe Discord o să mă uit după, da. O să mă uit după pe React și pe Leaks și ce mai am de văzut acolo, că sunt chestii pe care n-am apucat să le văd și mai uit la ele problemă. Exercise and Joko di mano. Nasol pentru fantasy-ul tău, la Magisk? Da, dar abia a început meciul. Are team Magisk. Să-și revină. Are team Magisk, boy. Opens up the round, but there's still potential for a fight. Look at them. Jocko is already taken lobby. Just not scared at all. Ce răspuns de la ăștia instant, incredibil. Yeah, they might lose grasp of this one, however. So across towards Secret, multiple bodies. How's their rotation game? Snappy's noted. They will have heard the sound cue of him dropping off of main. This is the... Feels like a gap, doesn't it? Yeah, but Exercise is actually kind of keeping tabs on it. Could be a window of opportunity here. Exercise has a look. Deci știu pe ăsta aici și deja își dau seama că e în heaven în punctul ăsta. If they come back up secret. Mamă, uite, lol. Ok, fair, s-a făcut trade-ul. Gonna catch Madden, isn't he? Oh, that's a huge miss. That is a catastrophe for Maka.
And now Madden's got himself a nice AWP to fly his trade. Heavy nade. And bomb going down. Looks like Falcons may have done enough here. Yeah, tough retake. One that I don't think 3D Match and they immediately profit with a round next to their name. So good job from Falcons. And that was a ești în urmă tare deja 5-0, ești în urmă tu pe live, bro. Eu nu sunt în urmă. Ești tu în urmă pe live, să știi. They really lose track of the round. Snappy with a really fortunate timing as well as he pivoted. He did catch Hadji looking for that information. Was their way in. And from there, chasing their tail, 3D Max will concede the first. Sitting pretty with the finance. O secundă să arunc o comandă mică, bine? O secundă, bro. With 5.8, there will be buys available across the board. A drop for Hadji, likely. The Falcons will need to make it 2 consecutive if they want to start making a dent in this bank balance. Yeah, and maybe a dent in Maka's mental. Gonna have to keep a lid on that after what was a bit of a sitter, slip past. Maka does enjoy a support game miss though. Hard to enjoy this one when you watch it back. Oh yeah, just body shot it down, a missed up shot. That will hurt. Still bring those AKs through. Or back out. You know, you got everything you need. Well, this time they aren't using Yard. Oh my god. Oh my god. What is he doing? Jocko is just charging. There wasn't even in Smoke Wall's Yard. Just going. I mean... They've got 3 players lower. Just pace. Lads, there's no one here. Is this a misread or is this like some sort of preemptive gamble? Well, they lost their round player and they had nobody to rotate through hell, right? So they think, okay, this is going to be strange because they're going to come up. They're not going to know if anybody slipped past. So there's so many questions. They have to always be alert that anything is possible right now. But Falcons are actually on the reroute. The AWP in the vent, you'd never love to see it. This is so unique. La chiar jucat la G2, da. Hadji nu. Dar sunt buni francezii ăștia, sunt buni. And it's Hadji that prevails. 4 versus 3. Now they're coming in from main side. Maka's back his turn. They've cleared lobby now. They must now know. He considers it, and Maka nails it. 3D Max have got the Falcons' number. Hadjisk would need a number of frags if he wanted to win this clutch 1v3. Well, Hadji still has to be around. Maka missed the shot. Nice shot from Hadjisk. Oh, he's piecing it together. Watch out for this boy. He's looking dangerous. What a hell of a clutch ahead of us. Atenție la Magisk. Atenție mare. Omul meu de la Fantasy nu dezamăgește niciodată. Atenție mare. Atenție mare. Omul meu de la Fantasy nu dezamăgește niciodată. They lost track after that opening exchange went down. A good shot from Maka, sure, but Magis just gives it to him. Oh man, this is such good awareness onto Lucky as well. Spoonfuls of pain. That's why they picked up Magisk. He's a close-up. Da, la cred că a ratat, nu știa că e polarul, de-aia cred că a ratat, nu știa că e polar de meserie. Ce primești de aia 15 euro de la Val pentru Major? Cred că 3 token de aia, să iei suveniruri. Și dacă ți iei la mai ieftin, cred că faci pichem. O să câștigi suveniruri dacă nimerești alea. Câștigi token care ți iei suveniruri, cum ar veni. Dar hai să vedem că încă nu se știe ce formă de PES o să fie, adică noi ne bazăm pe ce a fost anul trecut. Hai să vedem ce o să apară și când o să apară o să vă explic ăla. And 3D Max will be staring down the barrel of only a 2-round game in their favor to be won quite quickly. Interesting juxtaposition between an AWP and a Mac 10 in the same buy. Where's he going with that one, Snappy? Just keeps him a bit more mobile, you know, he doesn't need to keep his feet on the ground. Looks like a... Oh, yard control. Audible. Lucky. Ooh, he's going to have to do an awful lot because with the loss of Hadji, Maka's managed to find Magisk. Wow, look at this positioning from Maka. Opting to go on the warehouse roof, which leads to a nice double. Lucky has to have it. Yeah, he should have it now. Snappy completely caught unawares, and there's a lot of diversity in these CT approaches. Aggression seems to be a similar vein as overstepping the mark a little bit too far. Lucky goes looking. The bomb down in a very open position towards yard. Madden's been able to slink his way through the vent. Okay, so how do they work this one out? Theorycraft with me, Chad. Still so much time on the clock here, so I guess Madden will just try and take as much space as he can as Sampai's will batten down the hatches. Right.
with the bomb in an open position, this is one of the things on the CT side. Do we want to hold the bomb, right? And they are, right? They're definitely playing for it, which makes their positions a whole lot easier for Falcons to be able to work out. Currently no one tending to the potential for this Madden walk down. Which is curious because he did just nade to open the door towards lower. Maybe the HE masked that sound cue. Exercise has just been told. Yeah, Jocko's just addressing it. Uh-oh, SpaghettiOs turned his back. Madden finds him. And now some Pilots will start to make moves as well. Just clawing themselves back into this round. With 27 seconds though. If Madden goes down, it's really uncomfortable. Oh, Maka just gets away with the third. And some Pius, yeah, he's not going to go for it. Throws out the orb. 14 seconds. Maybe you can give it a run into the top site. Maybe you can. 10. Has to be now, but he's fortunately on the right side. Exercise should have him here. 5 seconds. Has to hold it. And that is another 3D Mags round. This whole game has been so topsy-turvy. But the fact that comes down to a one-on-one. Well, they'll be happy with it. They've got 6 now on the CT side, and they are punching up. But yeah, just some... Look, the starts are aggressive. Here it is again. Maka up and over, taking some audacious fights, finding a truckload of impact. Lucky able to contribute as well. Labored from Maka, and then the same on a static target, planting the bomb, but they will get it done. Their buy is pretty hammered right now. 2 MP9s, 3 M4s. Oh, but here they come. Just a lobby crunch on a gun round, and it's going to be a 2 versus 2. Chad, this is how I want to call. This is the kind of Counter-Strike I want to run at them. Yeah, everyone, but we're going to win. Okay. You see, they're winning. Well, let's see how this one plays out. Oh, no. Oh, yes. Actually, Snappy's in trouble. Got to get out of there. The bomb's down again. Just running at them. Look at this. This is the RMR, lads. And they've just done a lobby crunch against full AKs. Yeah, this is no respect Counter-Strike. What? Uh-oh, hang on. This looks like Boros has got something to work with now. Behind the smoke, he can clear out Jocko. Isolate the dual clean headshot. Turns his back. Not anticipating. Oh, that's stunning from Boros. Yeah, you want to fight this guy. That's what he does best. Throwing 2 haymakers right there and sprays the body. Peek me, he says. Oh. Beautiful shots. Yo, he got caught out, turned his back. Look at this again. This is really crispy. The first, beautiful. The second, this is just bang beauty from Boros. Well, he knows they're going to swing because that's all they're doing is fighting, and now they're really feeling that, the tough end of it. Oh, man, I thought they'd done it. I thought their disrespectful lobby crunch had set them up for a 7th CT round. Now Falcons may have humbled them. Oh, sorry. Boros may have humbled them. Yeah, and in this timeout, I also think you go, all right, good job, Boros, and then you just sit there and you go, these guys, what are they doing? Yeah, are they trying to clown on us, really, with the pedigree of player that we have in the server? Let's biff, let's stand, let's give them some of the beans. Like, this is not the kind of Counter-Strike Falcons have played for the whole of last two weeks, you know? Like, no one's been running at them like this. Well, this is the type of Counter-Strike you can get away with in a best of 1. Mm-hmm. Now you've got 6 rounds to your name, and oh, they're going to force. Okay, well. Here we go. Yeah, let's see. Do they continue the fight? Understandably so. Lost bonus into the next only 1900, so they have to go for the force fight. But Falcons, I mean, yeah, they know what's up now. They know. Exactly. They know what you're doing. But I guess, can you stop it? Well, you just did. Can you stop it again? Starting 2 down ramp. What? So this is quite an interesting read of the situation now. It's a top split. Yeah, it's a top split. Look at this from Snappy. One hell of a call. Down goes Maka, and just like that, the drive-by opens up the side. It couldn't come up secret, though. Magisk is going to be tested by this from Lucky. Pre-aims it and is traded. Jocko 1. Exercises Deagle is good for Boros. And now Jocko's thrown into a 1 versus 2. They know where he's coming from. Smoked off. This is an uncomfortable round for the Frenchman. He walks out, deletes Madden. Pre-aimed beautifully, but is he really thinking about Snappy in the hut side? He is. Oh, can't tame it. Close, but no cigar for the Jocko 1v2. Big round from Snappy there. Yeah, man. Wow, what a call as well. And it's stunted 3D Max. Now they will have to stomach a bit of an eco. Next round to buy through to see if they can have 7 going into halftime. Looks like a technical timeout has been called. And you can see it's only the last patch. So 4 out of the last 5 for the Falcons. Started with a Magisk clutch. One hell of a clutch. Well, you know, when you're getting away with that of your Magisk, that's what we want to see. Boros another. Yeah. Just got those individuals firing up.
Got to put away the Falcons. It's about consistency throughout the map. Oh no, it didn't start with the Magic's clutch. It started with the Tech9 Maka or miss. Maka or miss into a Magic's clutch. Into a Magic's clutch. Into a Boros clutch. Yes. Oy, oy, oy. Or as they would say, ooh la la. Pas bien. There's Snappy. He's an in-game leader. One of many we have at the RMRs. One of many Danish in-game leaders we have at the RMRs. FaZe, Carrigan, G2 Hooksy, Falcons, Snappy. Quick looking at the scores on the doors. Exercise with 13-3. Obviously a lot of that saving. We will have to wait for both the main and the secondary streams to conclude their games. On the secondary stream right now, we have Fnatic versus BetBoom. Ooh, was that just started or? It's about at the same point as ours. No spoilers, but it is on Anubis, so everybody can go check that one out. The streams are available on Kick, YouTube, Facebook, over here on Twitch. So plenty of places to watch. But once all of the matches have come to their conclusion, then the draw for the second round set of matches will be done. And I believe we will be doing the losers matches first. So there'll be 4 0-1 matches and there'll be 4 1-0 matches. 2 Frenchmen there on Fnatic as well. Body and Afro. So it is the eco from 3D Max. Looks like the technical issues have been sorted. And the life of an in-game leader, Snappy wielding a Mac 10 again. A few Zeuses in the mix. And a successful one onto Snappy. How many more of those are we going to get? Can't be that many more. Down he goes, lucky. Boros, good for it. Gets Maka as well on the retreat. Audacious maneuver from Maka, but Flames at the feet. Yeah, forced into it. And there could be another one here. Not to be. Good awareness there, Madden. Clears it out. Tetris on his flight path. Pius has been holding this religiously. Another cursory glance as the Zoe's positioned for a Zeus. This is actually a pretty good corner for it, I wonder. They're being cheeky. Aren't they? Right? This type of playstyle would get under your skin. Showing disrespect, taking a lot of fights. Yeah. Now bringing out the Zeus. This is becoming quite a competitive T side from Falcons in terms of how this started and how it's going to finish. Yeah, 4 of the last 5 rounds, and here comes number 5 of the last 6. Yeah, so look, you're more than happy with this if you're Falcons and Co. And the fact you've been able to keep it together, you're actually going to be invigorated to dismantle them more with the way that they've played, right? I would be furious. Yeah. Yeah, there you go. Snappy yelling out a bit of banter as well. I'd be talking as much trash as I possibly could. You kind of feel like you're being disrespected by people who should be respecting you. Yeah, precisely, yeah. Right? But I think it also says a lot about what 3D Max are trying to get away with. If your way of playing the game is just gimmick-filled. How do you fare in a best of 3? Yeah, it doesn't really fill me with much confidence for their campaign here. Well, here we go, final round, first half, rifles out, yard control again. Sorry. What are they cooking? And it's gonna be 3 shot down on the outside area. Sorry, gata, am revenit, chat, am revenit. Ce s-a întâmplat aici? Am ratat ceva? Ooh, dinks him, doesn't finish the job. And with Magis taken down, Still don't know about Maka though. Hyper-aggression, yeah, are they expecting another? Surely not. And now the perfect bait with the main player throwing out the util. You expect. Mersi Vlad și Adrian, mersi frumos. He does get the first, and now some pious that dink from Lucky's converted. 75 merge. Take 7. The French, they've certainly managed to Runda give lui themselves something to work with. Da, a întors un pic. A întors un pic. Bă, că au fost derby-uri numai cu 1 în viață cu alea. Acum văd, au ratat multe rău de tot. Type of counter-strike they were piping through, able to get themselves up to a 2-round lead. No halftime break, so we will get the action underway ASAP. Falcons grab that pistol and they can get things cooking quite quickly. But coach is on the mic right now. Partea cealaltă e 5-4, chat la... 3D Max sticker update for you. Okay. We had la 3D Max cu Fnatic. Katowice 2014, DreamHack 2014, Katowice 2015 was the last time we had a 3D Max sticker in the game. Damn. Yeah. That was some time ago. And it's a long way away from, of course, a 2024 sticker. Mm-hmm. That was, yeah.
Revenim la smoke și nu poate discuta ideea, dar cum se explică, nu se explică, pur și simplu a spamat random și i-a nimerit. Nu e ca și cum i-a tras 3 gloanțelor range și 3 gloanțelor la, a spamat în niște puncte comune sau la niște timing-uri pe care le spamează el de obicei. Nu e nimic așa. S-a nimerit, a mai fost spammer prin smoke. Din nou, discutăm despre un... Bă, ca să înțelegeți nivelul de securitate de la concursurile astea de counter. Jucătorii nu au acces la internet, asta 1. 2 la mână, dacă ar vrea să vină cu ceva dispozitiv extern, nu au voie. 3 la mână, dacă ar vrea să-și pună coduri în periferice, perifericele sunt verificate înainte, deci nu există o modalitate prin care ar fi putut să trișeze. Ce n-ai voie să tragi în smoke sau ce? A, dacă a omorat doar unul era ok, ai omorât doi, noroc cumva, gen, că l-a omorât și pe al doilea, da. Oare la Fnatic nu mă joacă, nu? Stai la Fantasy, să vedem ce face Magis. Sau bine, teoretic, dar, mă rog, de fapt prost la Hedrick, cred. Și la Adames, că am pierdut puncte și acolo. Mamă, ce le faci Hagi, mâncați și curata, ce le faci Hagi. That is beautiful scenes right there from Haji, and he is fired up about that one. Oh, bro. Oh, he unplugged his bloody headset. Yeah, he just stands up. He's got to be feeling himself after that one. That is insane. I think we'll get a technical timeout while we rejig the headset, everybody. What's going on today? Mamă, incredibil. Second shot. Dude, no idea. Didn't even look like it was on Hagi, him. ce se, băi? In the replay, Sampaias catching Maka being cheeky. Lucky flatlines Boros. The rotation down. Sampaias keeps it unloading. Lucky's looking the wrong way completely, and then Haji. What? Jeez. Is that? Okay, on low HP as well. Damn. All right, Haji. Well, that's going to be both pistols. And is that the key to success? We always discuss. Now they've had the clutches go against them. That's for sure. The Magis clutch, the Boros clutch. Well, now Haji trying to level the playing field with one of his own. Oh, just the adrenaline he's trying to tame out of his system now. Well, that's massive work. He set them up in a pretty tidy position as now we will see the freeze time starting to tick back down. Pe timpan ca la bac nu se poate. Ok, ai cască, ok, fair. Am înțeles. Cască aruncată pe timpan, ok. Bine, Valentin, Lupu are cască în ureche, da? Și reanță cineva unde e și așa, da? Cum comunică prin casca aia? Ei n-au voie să aibă, ei n-au telefoanele la ei. Telefoanele sunt confiscate și le primesc după meci. So they do have an M4 to work with. You need to be careful how you traverse this next round, 3D Max. Yeah, they've gone for the two-smoke wall. Păi lasă că are 3 timpane, nu contează aici de unul. Ok, are o cască în ureche, fair. Dar din nou, de unde... Cu ce conectezi casca aia? Că aia o conectezi cu un telefon, nu? El nu are voie cu telefonul la el. Jucătorii n-au telefoanele la ei. Și oamenii nu înțeleg că ei n-au acces la internet, n-au telefoane la ei, se joacă pe intranet cumva, genii, se joacă full LAN, au perifericele verificate. Cum? Nobody was ready for that at all. They were too concerned with a player up and over the smoke towards the heavens. Now, oh, okay. Maka, strong arm on him, finishes off. Snappy with a nade. Lucky. Oh, dead to Magisk. He's happy to take these jewels. He welcomes. I think he's just backing his own aim. Mă enervează rău de tot. How foolish he made them look in that clutch. Live, sunt două alea, îl mai puneți la meciul lui NaVi, dacă e. Până atunci lăsăm așa. Mi se pare că e... Pocket rocket of a 5-7. Mac, you waiting for a boost, mate? You're going to be waiting some time, your teammate. Gata. A distance away, and this, you're overcooking the pooch right now, boys. You've only got 25 seconds on the clock. You're just going to say, Data viitoare când le verifică perifericele, să verifice bateria lui GL. Wow. Yeah, that's just, I mean, he put himself in a position. Eu îl întreb pe băiatul ăla că, na, Valentina a zis că dacă are, dacă n-a. Te-am intrat, ok, cască ca la bac, dar cum? Cască ca la bac, ok. Cum comunici? Ce conectezi? La ce conectezi casca aia? Că tu n-ai acces la internet și nici la telefon. Și n-ai voie cu dispozitive electronice, că ești scanat. That's terrifying moments there for Haji and Maki. You'd have had $0 on Haji if he'd have gone down there. Sampaias was able to find a Galil there in the final moments. There's two dead bodies sitting at the top of Secret. Hai că i-au băgat la balamuc pe ăștia acum. Back to just a 2-round game and the odds still favoring the Falcons, surprisingly. Cum adică, mă, că cea mai importantă rundă din meci, cum adică să favoriți Falcons din punctul ăsta, deci?
Cred că îi cocușează Falcons de acum. De aici, din punctul ăsta, nu cred că mai pierd. Eu zic că îi cocușează Falcons de aici. Flash and go. So blind. Free frag. Boros gets it. Gets away. Taste of their own medicine there. Mamă, ai văzut nade-ul ăsta? Că nade promițător. Noi bat Falcons rău acum. Adică dacă pierde aici din punctul ăsta în care sunt Falcons, sunt proști. Dar nu cred, sunt foarte buni pe nuke. Echipele lui Snappy sunt foarte bune pe nuke. Dacă nu cumva le comite Boros ăsta, mi-e greu să cred că ar putea să pierdă din punctul ăsta. Din nou, depinde un pic de Boros, dar sunt prea mulți experimentați pe lângă el să nu-l ghideze bine. Oh, uite timing. Ce mai topesc acum? Top, n-au bani de AWP, ăștia au full buy și s-a terminat. You want to come into this RMR as a favorite. You want to convert that best of one. And ideally, you want to be bugul de panomis, nu azi l-am văzut, n-am încercat, azi am descoperit. Mission accomplished, see you later, see you at the major. Especially for the established names, right? You want to win 3 games as quickly as you can and make it as easy as possible. Because this event comes with an added layer of stress. Bă, când a fost prins for second ăla pe LAN, voi omiteți un singur lucru. Că l-au prins în India, mâncați și gura ta, în India, ăia abia au internet acolo, vorba vine. I-au prins în India, e ca și cum l-ar prinde pe cea la noi în România. Îți dai seama că încerci să verifici tot, dar nu ești la nivelul la care cu scanere de astea și că la modul, na. L-au prins în India, nu l-au prins. Și tot l-au prins, corect, dar l-au prins în India din nou, adică... Îți dai seama, oamenii și-au pe LAN fără anticit, fără alea, adică ce vrei să faci? Stau și mă întreb oare câte ucideori mai vor arbitrii să le dea celor de real nou de stres. Stau și mă întreb oare când o să înveți regulamentul brădii. Nu l-a prins acum 10 ani, mai recent un pic, dar oricum i-a distrus pe ea în India acolo, n-au mai fătea concursuri ani de zile din cauza aia. S-a jucat cu softul ăla, gen de... L-a ajutat să tragă mai bine cum ar veni. Nu, în India era. Sau nu știu dacă era 2018, da. Da, din nou, adică nu compara ce e aici în Europa și nivelul care e aici și cu India. Că acolo era un concurs, na, the biggest problem for me is just watching 3D Max. It only looks like cheese, right? Like if this was StarCraft, you know, I don't know anything about StarCraft. Yeah, they're going for like a 6x they're doing pylons or something. Yeah, 4x cheese. Yeah, they're doing early zealot invade. Yeah, exactly. Știu, mă, frate, mi se pare că toată lumea zice că i-a ajutat Realul, dar în același timp, voi care nu vă uitați, nu sunteți fan Real Madrid, voi n-ați văzut câte decizii s-au dat împotriva lui Real. Adică eu înțeleg că sunt decizii astea discutabile, dar au fost și în trecut la alte echipe, nu e o chestie doar la Real Madrid și dacă ați urmărit meciul ați vedea că și foarte multe situații în care e dezavantajată Realul de arbitrii. Sunt situații și situații. Atât timp cât există o acoperire de regulament, nu poți să-și chei vicere de rezultat. Nu e ca și cum aveau nevoie să le anuleze golul ăla și deja. Pur și simplu asta s-a dat din cabina vară. Crezi că doar Real Madrid are bani sau... Dacă ar fi așa, păi ar trebui să le dea la City, numai pentru ei ar trebui să dea. Că până la urmă bău City ia bani, ăia n-au limită la card. A participat la activ la fază, i-a suflat în ceafă luni, s-a dat offside, dar asta este, n-avea ce să caute acolo. It is what it is, că trebuia dat golul sau nu, golul a fost anulat din punct de vedere regulamentar, că putea să-l lase, asta e altceva, nu cred că se supăra nimeni dacă lăsau golul, adică... Dar... Da. Threatening, takes down Hadji, still need to get on the defuse, they should be defusing, and there you have it. No, what? They got off? You could have stuck it. Off it, yeah, exercise if he had him. What the hell? N-am înțeles nimic. Mr. Boros? That is very stressful right there. Brother man, you made that 10 times more stressful than it needed to be. They could have just stuck the defuse. It was not planned for him. No, not at all. Surprise had full decon control. Yeah, he's taking fights. They had a player at the double door side. You've heard the diffuse. You're like, are you doing a 10 second? Dacă era decizia invers, normal că toată lumea plângea. Și dacă era decizia așa, toată lumea plângea. De-aia că-s decizii... Oh my god.
Imagine. No, I don't want to. No, I don't want to either. Okay. Au fost multe, deci uite, și de exemplu meciul cu Atletico a terminat 1-1, meci care acum o spunea pe Real pe spate cu niște puncte față de Girona, adică erau deja pe spate cu 14 etape rămase, 7-8 puncte, erau lejeri. Deci a fost 1-1 cu Atletico în care mi se pare că cel puțin unul din alea două faulturi în care au fost penaltiuri. Wow. Ce le faci, Sampaius, mâncați-și gura ta. Acest Musambani modern. Real nice sharpshooting from Sampaius. Hadji, however, is making a round out of this. 2v2. Bomb should be able to go down. Madden disconnected from his in-game leader. Down goes Snappy. It's Hadji. Two very impactful rounds here from Hadji this half. Nu doar Donk și ceilalți din Team Spirit la fel, care până acum nu băteau pe nimeni. Ok, te uiți la counter cum mă uite la Curling să mă răjeana dacă zici că Team Spirit nu băteau pe nimeni. Păi meu, Team Spirit au prins, mi se pare, play-off la Major și cu Wonderful în echipă, ceea ce nu cred că știi că a fost vreodată Wonderful la Team Spirit în echipă. Deci nu te mai arunca tu să zici că nu bătea Team Spirit pe nimeni. Că Team Spirit, înainte să fie Shiro la ei, cu Donk în echipă, i-au bătut pe Virtus Pro într-un best of 5 într-o finală de concurs de 200.000. I-au bătut de la 2-0 în finală, de la 2-0 au bătut 3-2 pe Virtus Pro, care Virtus Pro nu-s fraier, erau și eu Major câștigat. Echipă top 5, top 6, cam oricând. Ăștia decideți că Team Spirit nu bătea pe nimeni, nu vă uitați la counter decât la highlight-uri de pe la... Dar nici la highlight-uri nu vă uitați, ați înțelege dacă v-ați uita. Urmăriți așa cum urmăresc eu, nu știu să zic, Premier League-ul, dar mă uit un meci pe an, nici pe ăla. Și mi se pare mie că Manchester United e încă cea mai bună echipă din lume de când era Ferguson. Nu e așa. Nici nu știu de unde vă luați informațiile astea. Adică eu v-am spus de la început, de când au jucat înainte să joace cu NaVi Team Spirit, că sunt foarte buni și drept urmare au pierdut o singură hartă cu NaVi, în rest i-au distrus pe toți. Bun rău de tot Team Spirit. Ba da, i-au scos și pe, nu cred că pe Gamer Legion i-au scos de la Rio, i-au scos pe Sprout de la Rio, parcă. Parcă pe Sprout i-au scos de la Rio. I-au bătut Sprout pe Nip și după i-au scos pe Lauș cu refresh, nu știu, cu refresh. Nu futrolează-mă cu alea, gen, oamenii, niște oameni de lulul rău de tot, care chiar cred că iau coduri, gen. Ei nu realizează că toată lumea joacă bine counter și dacă ai un super jucător cum e Donk, și Shiro, care e un sniper foarte bun, și Chopper, care și-a făcut multe echipe fără superstar în echipă să funcționeze. Deci Chopper ăsta a fost creier și la Vega și la Spirit și tot timpul a fost un nigălă foarte bun dacă ați urmărit cariera lui. Aveți impresia că gata, au un rol foarte bune și un sistem foarte bun Spirit, pe lângă că e o organizație foarte puternică. Are 2 tier-uri la atâta câștigate, adică e clar că au o infrastructură bună pentru jucătorii respectivi. Atenți. Da, pe Gamer Legion nu mai știu cine a scos pe Gamer Legion, chiar nu mai știu. Bă, repet, echipa asta i-a bătut pe Virtus Pro într-un best of 5 pe LAN, da, fără Shiro, cu sniperul lor vechi, nu știu cine era, Arthros sau cine era sniper la ei înainte. Chiar nu mai știu cine era, cred că Arthros. Magis, omul meu de la, bă, omul meu, mă, de la Fantasy, Magis, regele, Magis boy. Adică, nu mai vorbiți așa, era că Spirit ăștia au fost niciodată fraieri. And he drops the smoke instinctually, gets the reload in time and gets this frag. This is just cum mă Gamer Legion nu a ajuns la Rio? Rio a fost primul major în care a avut Mihai stickeri, au jucat cu furie acolo, deschidere pe scenă. I-au bătut pe Vitality la ăla. Ce ai? Cum adică n-au jucat la Rio? Sau? Confund eu? Dar nu mă, ăla a fost, Rio a fost. Au jucat la Challenger Stage, la Rio au fost, da, ce n-ai, au sticker, da. N-au ajuns la faza, gen, au fost la Challenger Stage, n-au ajuns la Legend Stage, cum ar veni, la asta, dacă la asta te referi, dacă au pierdut 3-1, mi se pare. Da, au bătut Vitality la Rio, da, au fost și la Emrio. Ba da, mă, ce ai, mi-aduc aminte. Am vorbit cu Mihai pe, e și live pe, că n-am avut drepturi la Emrio, ne-am uitat pe CSTV și am vorbit cu el pe video, l-am sunat pe video de acolo, mi se pare. Și am vorbit cu el, parcă, sau cu ăla am vorbit. Unul din ei am vorbit pe video direct.
Au pierdut 3-2. Da, atunci la Rio i-au trimis pe C2 acasă. A fost prima dată în istoria G2-ului când au fost la Major. I-au trimis Game Origin acasă, i-au bătut 2-1 în best of 3. Incredibil. Am prins meciul la pe live la fel. Am pierdut, da. Dar uitați-vă ce rezultat au avut Team Spirit la Rio. Cred că au prins locurile 5-8, mi se pare. Team Spirit, parcă mi-aduc aminte la Rio. Team Spirit ăștia care nu bat pe nimeni, gen. Perfect. Jocko trading. 3 on 3. Maneuvering up. Mihai a fost pe video? Da, nu mai știam. Mamă, adevărat, ești nebun la... De când m-am uitat la mine, ții minte și la RMR-ul ăla la București, când a pierdut 0-3, ești nebun, ce spărat am fost și el, ești nebun. Au fost semifinale Spirit? Nu mă, ce ai Spirit, nu bat pe nimeni, ce ai? Bomb should get planted, but will it be safe side? Seems so. And Jocko not holding the walk up, so Lucky's going to get a real rude shock here. Nice find from Snappy. I know where one is. He knows where Hadji was, and some pies can cover. Oh, this looks really uncomfortable for the French. Super uncomfortable. Dacă îl ține aici, e bine rău. Jocko, what have you got for us? Some pies should have him. Nails the shot. Defuse comes through. 12 in the bag for the Falcons. Yeah, at that point, if I'm Snappy, I'm just. M-am schimbat rău. Cât a fost? 8-6 au luat o rundă aia la 8-5 și după n-au mai luat rundă ăștia. Nu cred că mai au rundă, sincer. Aici era șansă mare, dar au și cu frică. Oricum sunt bun 3 de max ăștia. În continuare mi se pare că au șanse să califice. Ești acționar la Spirit de Laus? Aparent pe oricine laud sunt acționar la ei și pe oricine critic cam oală pe ei. Dacă vrei să joci în clanul tău și îți dau băieții kick ai level 2, fă tu lobby în care să pui doar levele mici și nu o să mai dai nimeni kick. Te joci cu levele mici de nivelul tău. Cea mai bună echipă. Bă, în momentul de față Spirit par cei mai foc, dar o să învețe lumea, cred eu, pentru că au rămârâu acum. O să joace și Blast Showdown-ul, pentru că ei la Showdown la Blast n-au jucat cu Dong și cu Shiro. Și o să trebuia să joace la Showdown, care Showdown-ul e după rămâră acum. Și eu zic că până la, adică o să trebuiască la Showdown să arate multe scheme pe care le au cumva, gen, și o să învețe lumea și poate o să mai facă counter, dar tot cred că sunt o echipă bună, adică hai să vedem ce joacă în grupa B. Dacă păstrează nivelul, deși par așa super humble, nu știu ce să zic. La Face sunt echilibrate meciurile, sincer nu mi-aduc aminte să fi pierdut vreun stomp pe Face, toate meciurile sunt echilibrate și mă enervează chestia asta. Hai că nu pot să câștig și eu, să-i sparg pe unii rău de tot, că bine, am mai și câștigat așa, dar... Max is opening a fair seems to be over. Tot niște găuri. Snappy, the bait. And some pious. He is the one with the long rod. Connects with the AWP. Lucky and Hadji have done something, and Magisk is the one to really. Magis, mă, omul meu de la Fantasy. This is done. What can Lucky do? Coming in from ramp, he's already holding him. And there is Falcons. Ooh, not quite closing, but job done. Sapias has surely got this one. Misses his shot as well. 50 seconds with 16 HP. NaVi cu Enterprise. Bine, s-a pus meciul deja sau ce? Can he live up to the namesake in any capacity? Bine cu Enterprise, nu? E meci bun pentru NaVi. Meci bun și de la 2-0 de acolo au o grămadă de șanse, ce? Deci când ai zis tu că nu mai au cum să pierdă Falcons, nici nu au mai pierdut o rundă, v-am zis că, bă, e foarte economic jocul ăsta, frate. Dacă pierzi a doua rundă de pistoale, se întâmplă ce au pățit NaVi atunci pe Ancient. Dacă ai pierdut după baie în a doua rundă și adversarii sunt păcitești și te țin bine în rundele alea, e greu rău de tot. Uite, ăsta nu mai are timp acum să se ducă, na, deja l-așteaptă cineva, uite timingul ăsta, gata. Dați așa un pic să vedem ce se întâmplă. Dă-i, tata, dă-i, că spereți moi acum, dă-i. Cea, nu uitați că aveți giveaway zilnic în descriere, e și la săptămânal, dar aveți și pe ăsta zilnic cu monușile astea de $76, mai aveți 3 ore și 3 minute dacă vreți să vă înscrieți. Cred că o să prindem pe live extragerea, bine? Dacă doriți să participați. Bun. S-au pus meciurile deja, mă? Eu văd Fnatic pe Bad Boom, mă. Fnatic, mă, underrated, ești de bun Fnatic. Și s-ar putea să facă un pic de surpriză, nu știu. Aștepta lumea îi dădea ca sigur pe Bad Boom ăștia. Deci pare că NaVi joacă cu Enterprise. Enterprise ăștia...
Mamă, i-au bătut. Stai că n-au jucat anul ăsta Enterprise ăștia. Bă, dacă ăștia au fost invitați, mă. Bă, chat, cum s-au calificat ăștia, mă? Stai, mă, că sunt prost, mă. Că nu mi-apare pentru că au schimbat organizația. Ăștia s-au calificat, i-au bătut pe Underrated, Johnny Seeds de spionaj. Mamă. Și au bătut la 0 pe coi ăștia pe nuke. Ok. Și la closed, la closed ce-au făcut? Au pierdut cu Astralis, i-au bătut pe Aurora, i-au bătut pe Sing Sing, ăștia erau slabi. Și-au bătut pe coi în best of 3, ok. Deci cam de nivelul lui Coi așa sunt ăștia. Cam de nivelul lor. Cred că n-am uitat la meciul ăsta. Extender Flash ăștia, da. Wow, ăsta, mamă, cât mă jucam FPLC cu ăsta. Mi se pare incredibil că are doar 27 de ani. Mi se părea bătrân, de atunci mi se părea mult mai bătrân decât mine, wow, ăsta. Și are doar 27 de ani. În care mă jucam cu el în 2017, cred că avea 20 de ani atunci, 19 ani, 20 de ani. Ok. Frumos. Uite câtă Românie pe hâlătăvă aici, îmi place ce văd, chat, îmi place ce văd, mai steagul României pe aici, să fie steagul României. Ce ai, mă, mi se pare că are doar 27 de ani toa ăsta. Haide, băgați meciurile! Mă rog, oricum au bătut Team Falcons, au bătut Fnatic, Enterprise, astea sunt meciurile, chat. Face cu Falcons, mamă, Face cu Falcons, vai de capul meu ce meci. Virtus Pro cu Fnatic, NaVi cu Enterprise, G2 cu Eternal Fire. G2 cu Eternal Fire e greu, NaVi mi se pare că are cel mai ușor meci pe aici. NaVi pe seed-ul ăsta mi se pare că au cel mai ușor meci de departe. Mă rog, și Fnatic ar fi fost cam așa, dar restul gen Falcons greu, Eternal Fire greu, adică NaVi chiar au prins bine aici din punctul meu de vedere. Iar la 0-1 ar trebui să bată NIP, am cal, cred, ar trebui, au jucat bine și cu Eternal Fire. Bedbun cu Iturobici că îi bate, de obicei au părut slab rău de tot. Teri de Max cu aici spune că bat Coi. Iar la Pandas cu So pune Nine Pandas, ok. Și mai departe ar fi Face cu G2, dacă se întâmplă astea. NaVi cu Virtus Pro poate să bată și Falcons, deci nu se știe neapărat. Eternal Fire cu Bad Boom, Fnatic cu NIP, Nine Pandas cu Team Falcons și Coi cu Enterprise. Mamă, dacă ar fi rezultatele astea, păi ar fi tank rău de tot. Ar fi tank rău de tot așa. Mamă, și așa ar avea... Mamă, dau Coi la 2-1 cu G2, vai de capul meu. Mă rog, așa de fapt. Se califice NaVi și aici Face, punem Face, n-a să zicem. Nu, Coi ar dau cu Falcons. Greu, bă, da. Greu. Așa ar fi bine, chat, să fie rezultatele la runda asta. Așa ar fi bine. Să pice Coi cu Enterprise. Se bată și NaVi și poate să bată și Coi. Ar fi bine rău de tot. Tu au jucat cu Fine și cu Biali la Gfinity Cup 5 Evo. Păi da, mă, i-am prins pe ăștia. M-am jucat cu el pe FPLC cu Tuau ăsta. Cred că era caut meciuri de alea comune cu el. M-am jucat în FPLC mult cu Tuau ăsta. În 2017-2018 m-am jucat mult cu el. La 2-3 mai la Shens, da, doar că știți că data trecută erau 700 de sloturi. Adică erau 3 de aici cu 3 de la cealaltă grupă și din astea se duceau, din 6 se duceau 5. Acum din astea se duce o singură echipă, mâncați. Asta să fie ultima zi cum ar veni. Dar nu înțeleg ce e asta, stage 1, stage 2, seed 1, low, seed... Ok, never mind, ok. Deci sistemul o să fie 6 echipe, o să pice toate între ele, din astea rămân 3. Cel mai bun seed din astea 3 se duce direct în decider. Și deci practic dacă ai ghinion, dacă ai noroc, joci un best of 3 și încă unul, 2 best of 3 este califici. Dacă ai ghinion, bați aici, mai bați aici și mai bați o dată. Mamă, derby rău de tot. Asta o să fie în ziua de pe 23 pe 24. Deci cred că prima zi o să se joace astea 3 pe rând. Și pe 24 cred că se joace ăsta și cu ăsta, mă gândesc. Așa cred că să fie toate meciurile. Da, am văzut că revin Rădoi, am văzut că revin IB Power. Hai mă, HLTV, băgați aici meciurile. A blocat HLTV. Băgați. Check memes puțin, ok.
Cypher to be replaced by Vaden in bleed. Atenție, un leak bun ăsta, ești nebun, un leak bun ăsta, ia. Game Origin Academy are practice with God instead of Ando. Hai, ți-a pus de pe Telegram. Ok. A promovat omul Telegram. Bleed minus Cypher. Don't suffer in 2023. Ia să vedem. Vitality TSM Falcons Academy. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Chat, mi-a ajuns mâncarea. Vă bag stream oficial să vedem, poate arată ei acolo meciurile pe stream oficial. Stai. PGL, vă las stream oficial, poate bagă meciul ca să mă duc să aduc mâncarea, bine? Revin imediat. Max have done differently in the late rounds. Why were they crumbling in the late rounds? Was it a pressure thing? Was it just making the wrong decisions? I wish I could tell you. I think we would have to talk to them to get the sense of how they were feeling in these late rounds. It's either a case of their game sense is just not as good as it should be, and that's it, or they got into their own heads as they were losing some of these clutches, and then they became looking for the perfect solution instead of the good one. And it's always a risk in Counter-Strike. When you're being put in a favorable position, if you overthink how you're supposed to close a round instead of just applying like very basic principles, let's have a crossfire, let's speak together at the same time. If instead of doing that, you're kind of looking for that perfect little sneaky angle, this is usually where you lose it. And this is how favorites claw back into games, because teams that are about to beat them overcompensate and get things way too complicated. I feel like they came in just raring to go, you know, very hectic style of Counter-Strike, which I feel like that infected them, if that makes sense, right? They were trying to just take the fights, do Falcons, getting really hyped up after they got those initial rounds being won, winning a few deals here and there, and the adrenaline just got too much for them. You know, when it came down to it's harder to slow down when you do that. Harder to slow down, switching gears. They weren't able to switch gears. They were just stuck on the 5th gear pile, and sometimes that leads to accidents. 13-8 for Falcons over 3D Max. Everybody at home, why don't we catch you all up on what's transpired across A stream and B stream so far here on day one of the PGL EU RMR. You can see the results up on the screen. If you remember, or if you've been joining us from the start, FaZe Clan overcame 9 Pandas. I think these are pretty, I mean, the Eternal Fire NIP game. We've had no upset? No upsets. No upsets so far. It was a close game, the Eternal Fire NIP game, but apart from that, it's been very one-dimensional showing so far from the favorites. If it had gone the other way in favor of NIP, I still wouldn't have called it like a big upset. Yeah, it was definitely the closest game that we struggled to call out who would be favorites or not. And of course, I'm guessing we're going to have a little bit of a look at the B stream results as well. Yeah, we will. Just again, everybody at home. Then from there, we went G2 Esports 1-0 over ITB. That was a smooth one for them. And then the other two matches at the end. Now we turn our attention to the secondary screen, which is not the one that we've been keeping up with. But of course, we know the scores. VP over Saw, NaVi over Movistar Koi. Enterprise actually coming at that. Kind of a little upset there, because Carl have been building some momentum. People were expecting to see more from them at this point. But yeah, Enterprise came out on top, and Fnatic beating out BetBoom. I feel like this is more of an upset. The Amcal Enterprise one, I think we're all a little bit overhyped about this Amcal victory over Astralis, which is very meaningful. I'm not going to take away from that, but we don't really know much about them. But BB getting absolutely rocked by Fnatic, that's not something I had on my bingo card. What's been happening with BetBoom? Because I remember seeing them like in IM Sydney. I know it's been a few months right there. They surprised a lot of people, you know, fast-paced Counter-Strike. They're looking pretty good. Ever since then, you know, whatever little hype they might have built up back down under is really tapered off, and at one point you expect them to kind of, you know, maybe plateau out a little bit. Maybe they can still be competitive against some of their CIS counterparts, Nafni's ex-teammates, for example, and they've just been again and again and again. And I agree with you, this must be the upset so far of round one. I saw and spoke to Nafni about a month ago, and he's got a lot of hope with this project. He sees that there's a lot of potential to build on here. Probably not, I mean, definitely not the result. Vreți să ne uităm la un voice.com chat ca să mănânc și eu? Că ăștia pe stream am văzut că, uite, meciul următor începe în 25 de minute, Nim cu Amcal. Și până începe meciul ăsta, băgăm aici streamul la Nim cu Amcal frumos. Sau vreți la Soul cu Nine Pandas? Dar cred că Nim cu Amcal e mai bine, vedem pe MIP ăștia. Pe MIP. Let's go, MIP. Știți la ce voiam să mă uit? Chat la G2 voice.coms. Joacă Amcal cu... Cum Amcal cu Coi? Nu, mă, nu. Nu, mă, Nip cu Amcal, e bine. Ăsta e bine, e bine. Stai să vedem când e. Stai, G2 CS. Stai că au pus un voice.com G2 ăștia. Astea sunt? Ah, hai să plece voice.com. They're coming to help him.
Mănânc și un pic, da? Și după revenim și ne uităm la... Nu pot să cred, m-am tăiat în cutia asta de carton. Aoleu, nebunesc! What? Kicks up with an aggressive play. Yeah, he does not care, does he? And hearing the steps. I'm coming from the north, from the south. You don't even know. Dead mid, guys. Let's keep 2B, you can search, guys, 2B. Yeah, we will search inside. They're searching inside. Guys, the fade. Should be one other guy. You can stay. You can stay. I'm picking. He's gonna push you. Nice, Ilya. They're both CT. They're both should be both CT. Oh, nerds, they're up close. And it's all Cum mă tai fix la degetul pe care a pus click-ul pe mouse, bă, frate, bă? Just go. Mai important deget. Rasmus, come to me, boost me on the side. Heroic slows it down a little bit. Boost on boost. They're boosting. But Monesi's up there just a little faster. I didn't see banana, Nicola. I flashed banana. This B. They're coming in. They're coming in. Monster coming. They're in one already. They're one low HP. Nice. Chill them. Listen. Nico's coming short fast. It's good. Monesi. Not a bad, more of a god right now. Just be ready to trade. Nice! You're so good, Ilya. Sick. I jumped here, I saw the guy, and I saw it from Zorta. Me and you 50, Ilya. So good, brother. Flashing? Lasă-o supă Hunter, mie în Ilia 50, Monesi avea 37, Hunter avea 13. Ce poziție, dildo, coloana aia, pillarul ăla de mijloc. Mamă, incredibil! Da, mă, zic dildo în loc de pillar, cum ar veni. You play dildo and shoulder pick monster. They wait, and then they strike. Sick, Ilya. The reigning champs of IEM Katowice are back in the group stage, and Monesi waits back in heaven. One kill for Monesi, accidental jump, but he controls it. They're not going. Mid. They know I'm B player. They will go back to B, I think. Monesi, hungry for even more, gave himself options if he had to retake this B site. That's right. Nexa, I hope you've got something up your sleeve. You're gonna need it. They are flooding in through main, and Nexa sends them packing. Multi-kill to open. Coming to you, Nicola. I'm picking. They're not. They can only be found. Picking with under me. He's cracked that A site wide open. He's going B to check B. He rushed all the way to pop. He's not gonna beat that first man in. Nikados already in the site, but the kill is given away. Hunter is in with a chance. Smoke down for now. He's going to start creeping through it. Nice! Sick. G2, they get folded up like... But he is getting flanked and two players lie ahead of him. HOTSTEPPER is suddenly alive. One bullet and it just falls short. Nikados slow on the approach, top in the charts for Heroic and HOTSTEPPER. Nu cred că ia hook rândul ăsta. Nice. 6 shots. Win this one now. 6 shots. Mamă, ce-l încurajează ăștia pe Hoxie! Murim! Using the AWP like it's a Mac 10, just runs up through main. Oh, guys, open B most likely. We play to kill, okay? Already now. I'm flashing beach. He is on the temple. Dead. Oh, I killed the AWP. I flashed myself. Well, Monesi check for this. I think he's seen him. They blocked me. Nico, I cannot go A. He saw me. You have to go B then. You can go temple and pop. It's not bad. Yes, 20 seconds. Just be careful. He's not push B and holding from side, Ilya. This angle, yeah? Yeah. I'm CT, Ilya. Careful, dark. Careful, dark. I blocked it. Ce cât vorbește? Dark 2, one more dark. In dark. 10 seconds, Ilya. Back for temple. Bomb planted for CT and they didn't have this. Să mai suferiți voi la HOTSTEPPER. Tu ai văzut ce le-a zis harta asta? Ce le-a zis acum acolo ăsta HOTSTEPPER? Le-a zis tot ce trebuiau să știe să câștige runda aici, nebun. HOTSTEPPER, regele, mâncați-și gura ta. Uite ce le vorbește, mâncați-și gura ta, HOTSTEPPER ăsta. Le zice de toate să mor. Real estate earlier on. That's how Nico moved in. They are cautious. They are scared. Every corner could harbor a G2 player. I'm flashing over. I flashed over. He's safe. Sick, Roger. How are they doing, man? Oh my god, man. Monesi is absolutely mad. They blocked B, Rasmus. Let's go B fast. I'm only, I commit to the smoke. One, two. Picking. So quick. Follows up on the Glock. Ilya, I love you, dude. That was insane. It was so insane. I burst him. I want to go first, but he picked. Watching Monesi in the dying light of Anubis. Heroic have done it. They've longed this one out. A 3-map series we have on our hands. Freaked out by the Tesses kill at ramp. Not if you're dead. Go ramp. I'm running. Come. A second kill down at lower.
Nerds trading places, and that's the bomb. What a turnaround from Hunter. And you can see the frustration on Nerds' face. Nice, important round. He knows he can stop that bomb and win the round, going for a crazy move, but Nico's going to catch him on the rafters. Big wall. I'm right side. And one decon, guys. Big wall, one. Back down, low HP though. Nico still taps out a second shot. Tesses needs this kill instantly, and Hooksy is too far away. He could just stick it. Plant is new room. Smoke fading. He gets off. He freaks out. He fears it, and Hooksy. Nice shot. Ooh, that sucks. Rasmus regele. He's full tilt. Wow. Look at him. You can see his glasses. He can almost not see out anymore because he's so mad. Deci Huxi, oficial, după acest voice.com, este jucătorul meu preferat. Huxi, regele, pe viață regele Huxi, ești nebun. Pe viață, deci Huxi oficial, e sufletul meu, ești nebun. Na, e acolo, e în top, ești nebun. E primul jucător după toți jucătorii români, ești nebun. Huxi, nu înțelegeți, e sufletul meu. Deci e român și suflet și n-are sens. Huxi e românul nostru, gata, rămâne. Watch out main. Yeah, through main. Quick A split coming though, so they've got to be fast on this ramp side. Whoa! Door and nice, you can still win. Door and cut. Nice! Go! Nice! Bro, Rasmus, did you spec me? I saw 3 kills, bro. Can they be main, Nico? I don't understand. Cut dead. Nothing main. Rasmus, I take over cut Nothing again. main, guys, okay? Coming down one. In with the ramp swing, he is the one who knocks here, and he's knocking down Heroic. Just Nikodon's left standing. He could be under heaven. He's not on big wall. Nice! What a performance out of you. What a way to start Katowice. I don't know, I just played my game. Don't know, nothing really special. I mean, I played not bad, can be better still, but my team helped me to play like this. 4, 3, 2, 1, and time to rock and roll, ladies and gentlemen. He's going back, it's A. Down with utility, so Diha's got the angle. Hooksy, they're closing the gap as if they're going to challenge. Nice, Rasmus. Let's go, boys. Nexus going to keep coming. One more kill towards CT spawn, and it's on. And Hades just a little too over. Watch out on jungle, guys. He was running fighting, like a yeah, maniac. one is jungle. I'm holding ninja. Nice. Lexak has a smoke for the bomb. He was mid before. Yeah, I smoked the bomb inside, jungle. going up on ticket. Hooksy, on the rare occasion, steps up with a really impactful round here. Tap on that defuse. Nice! Op CT. Ce rundă au aruncat aici ăștia, incredibil, 5 la 2. I'm picking all the angles, don't see back. Oricum, s-a văzut impactul de la Huxi runda asta, da? No. And backside. Bench and car. Still car. Still alive. Default. Nice. I think he's behind. He's also cooking you. Out, backside. And now it's against Nico, the second best player in the world last year. Nice, Nico. Let's go. Searching. Nice. One more Flowers. Darkness and Kylar eradicates him. Now Nexa has to clutch, and he's sweeping through this bomb site. Just one player left. Nice. Wait. Probably won't be tied for long, considering G2's purchase. What's he doing these days? Holy. Ends, they qualify for the playoffs, they qualify for the Spodek. Push outside. The Mac 10 makes it by, and Hunter gets 2 from top. 3 there. Nice. One more was here. Coming in, warmed up and ready to go. That's a great sign. Nice, Emma. Nice. Fuck close, guys, okay? They failed door molly anti-rush. Nice. One more close main. So they're aggressive, you think? I don't know, he just played around smoke. One guy needed from main. I'm just trying to molly red, okay? Yeah, do it, I'm holding. Burning. Orb is still jumping around looking for a kill. Flash pushes him off. Main. Nice. Behind this box, guys, okay? He could be holding you when you come. Is it hot? Jiggling. Through the hut. Spam on a bro is brutal. One more, 10 HP on A. Let's kill him. I'm going up, you can chill. Yeah, but let's kill him, this guy. Yeah, wait for Nema is coming heaven, you finish A. Yeah, I'm holding. Lobby. Lobby and cut, door. Lobby last. Nico, you need to help. Go behind us. Teammate, and Sedemka's got to do this alone. The nade. He's back lobby still. Nice! Let's go! Nice! Good job, good fight. Hey, bro's gonna hold for it. He gets no warning. He hits his shot. Monacy creeping in with the orb will get the trade. Main one, dead. One more. Low. Nice. One more. Red. G2. Secret, yes, he got secret. Didn't Bomb take the is bomb. still Wait, back outside. to turret.
Nice! It's that again, but to close the game, chase down from the man outside. It's just HOTSTEPPER with a molly. Maybe that goes in sandbags, but you'd love a smoke or an opening kill. Nico will provide instead, looking to end the round on his own terms. Nico. That's 2v1 was. Can we go crazy, guys? Yeah. We should. Let's go. 3, 2, left side. Come on, Nice, go. that's- Elise, guys. Nice! I will just stay around. Can we go crazy, guys? Take the plate and kill them. One more. Nice, Two more. One is low HP. We'll find out if m0NESY's all blessings have rubbed off on HOTSTEPPER, and they have not. A missed shot leaves it all on Nexa. Doesn't play for it, instead just creeps up, uses this time to get a little closer, closer. Nice! See, that's why you keep the AK, bro. Just keep the AK, bro. Open short next, nice shot. Nice plan right here as well, was good. They know we pushed. He's holding. Oh, HOTSTEPPER! That's a HOTSTEPPER peak right there. All three. One CT as well. In the smoke, one But it's a quick tap from HOTSTEPPER, and the follow-up. Nice, boys! What's up? Sick, bro. Nice. You're doing good. Just keep calling good. I give you my Camera, I'm only camera. But even that's on a bit of a timer, he can't withstand. Two more. One more. I'm with you, Nicola. I'm coming to you. Are they committed? Nice, bomb down. Yeah, bomb is down. Watch out, One mid, camera. One mid. Last mid as well. Nice, Nico. Nice shot. Nexa was so happy when I got the kill. Yes! It will force them out. They run before they bloom. m0NESY. One more Yekender and flowers, guys. I can flash flowers. Nice, one more Yekender. I'm flashing flowers. Secret Nico! If he can get anything from this HP. Two more. I'm blind. 3. They're coming. Now it's Nexa. Now it's m0NESY. And that AWP beats out the Nice! G2, hold on. Good morning, ladies and gentlemen. We are very sorry for delay with today's flight. Sunt burău G2 pe astea. Sunt burău de tot. Poate chiar cei mai buni, mă jur. One of the planes crashed, but it should be a 2-hour flight towards quarterfinals. Please fasten your seatbelt, stay confident, trust in the pilot, and go. Bun. Burău de tot. Dead one. Nice. Two more right side. Giuliano Burău de tot. default for sure. His CS2 stats have been abysmal. Top default. Nice. One more 6. He can feel it. Ia vezi, mă, 6. E o poziție 6 asta, ha? He's got a second. Knows exactly where he's at. He's got himself the chance. Sick move. Let's go. 3, 2, 1, go. Situation. Okay. I'm here now. Yeah, go. It's just coming all the time right now, so... Oh, they still win. Nice one, Nico. Saw the advantage. Nice. I go. One more. Nice, Nico. One more here. Two, Ilya. 2. One more Nice on the ramp. Nice, Nico. Good kills. Block short, please. I will. Smoking short. Oh my god, what? Side, 2 guys and 1 short. One more side and 1 short. That's a mid player. Can we kill Stewie, Nico? Yes, let's go. Should be Stewie, guys, still. He is not. Watch out. He is. He's up. Nice. I heard no steps somewhere. But still man advantage, and m0NESY peeks right into the angle. Shush. Nice! Sick, Ilya! Thank you, guys. He likes to be alone here on the white, okay? Yeah, I'm picking. A1. Guys, let's go. Speed up P. We see it kick off with the 5v3. Ce le faci, Fuxi, mâncați? Nexa to respond. Oh my. Next I will check. Could have chased me P. Wait, I see it. There we go. All right, timings all work out for G2. 5v3, guys. Nice. Good job, guys. My cross-up placement is but my flicks are good. I was not fast for you. Cum e Fuxi ăsta, bă? Cum ai... Aoleu. Nice, 1 HP. Not out. I have it. Not out. In the smoke. Press kicks in. Two guys in the smoke. One more. 1 CT. Oh, Trocha. This combination. Cum e taz în spate acolo să moară frații mei, direct lider de galerie. You ramp, Ilya. I'm checking the fade in short, okay? Nice. Let's be. Opposite me. No? Or I don't know where he's at. He was A. Rush next. Okay, I'm running A. I don't see him. Sandbags. Nice! Let's go. Nico on response. Clears nerds. Oh my god. One sandbag, one short. Sandbag and short, guys. I'm on XP. And you've got Nico getting closer. Flashes to get him out. 2 on A. M-am dat ok Nico rău aici. While Shush does his thing, Hunter gets the trade. The Kovac on both sides of the map. Planting bomb without support. It goes down. And the gun is empty. AC. CT creeping down beneath. And Hunter holds with Nico right here with him. Nice! That's the close. It's the Kovac side by side. No reason.
Bă, mă iau, ia vezi cum mă iau. Ia că până la sfârșit. Am crezut că s-a terminat aici. E bine editat ăsta, e făcut rău, bine rău de tot, îmi place. HOTSTEPPER, it's a 1v1. He knows he can close, but Shush creeps back. Oh my god. Please no. No kit, yeah? Nice! Nice! Nema, I flash main, okay? Te pup, vece, mersi de meme. TeSeS just glanced down. Run. I have office. Singing. Go. He's to the right. Nice! One more. Doamne, ce le faci, mă, Messi? One is down. Zay slips out with the side peek. Smoke ahead of him. Nice, Ilya! Nice shot, bro. What did you do, bro? I'm playing HOTSTEPPER in the pocket. Sight 5-7 gets away from him. m0NESY looking for tags. Nexa's got a Galil. More coming. Two more. One more side, left side. In main. Mamă, ce le tragi, mă, Messi? Nice, Ilya! Ce le tragi, mă, Messi? Poți să moară și iar. Nice, they're lost. He's not. I think he's low. Got no clue where Shush has got off to. Oh, Nice! Inside door, guys. Be careful. I'm blocking door. I blocked door. Nice, that's it. There should be a lobby. Watch your tramp. Nico's still running a risk here, but he's got m0NESY to help out. He's got HOTSTEPPER up in the rafters. It's a chance for Heroic against the Ace. Two men! Thank you guys always for supporting us, and thank you for having our back and my back as well, and I appreciate you. Thank you so much, Nexa. G2 is heading to the Spodek once again. Hunter's first test. They're flashing out. Coming out tabs, maybe? Rotates through. Nexa's got a lot of pressure coming his way, and he does stand in the flames. Nice! One more. Absent short. Let's go swap it. Nice. Let's go together. Nice. Nice. This is a hard one to break. I'm ready to push. They can be close short. Short, guys. Short out. One more. Pointed. I can flash. One more short. One abs. Top short, the left one. Short and mid. Mamă, m-a tras Fuxi aici la... Știi că au rundat acolo, mă rog, pe broke. Tras prost acum, a tras 6-7 glonțe și l-a omorât. You're so good on A, guys. You're so good on A. Smoking now. Let's go. Run. Let's run him down. I'm flashing. Needs to get back. Uite runda asta lui Nico, vedeți? Let's run him down, vezi? Vezi, nu s-a așteptat nimeni la runda aia la Frozen să fie ăla, gen. De-aia au și zis să dea rush peste AWP, că s-a așteptat să fie singur și au zis că îi cară și se bagă peste el. Și oricum au luat runda, mi se pare. Reman to bench? Pare mea, unfair din punctul de vedere, bun, dar au vrut să meargă pe German line-up și probabil au zis că na, nu, Sirsa nu o să fie pe acolo. Adică na. Probabil îi sparge comunicarea și pe Big ăștia în anumite situații și atunci n-au vrut să vorbească chiar în germană. Bă! Aoleu, ce sughiți! Just in time, gets that nade down. He should overrotate. I can flash over CT. One more. Flashing over CT. I left to Donut. Rasmus, flash, Rasmus. I'm flashing over Donut now. Ce le faci, m0NESY? Smoke and swing. Too comfortable for Rain. Bomb is that one. It's A. B. One more. He has got the kit. Le-a luat Hunter runda asta, le-a luat runda afară. Suspicion that Ram's not shooting. Couple of straight bullets, and the first is found. Hunter and Robs, and I can't. Nice! Important round. No, I've seen everything. Never touching with a off. Insane. Bă, voi vedeți ce se trolează ăștia în timpul rundei, mă, incredibil așa ceva. M-a dus tatălui Sound acasă pe ce? Șofer de Uber sau ce? Dacă da respect, domnul Sound, să trăiască. Let's go. This flash has got Carrigan's name all over. Everyone from FaZe will be here in a heartbeat. Chasing stairs. A lot of bodies closing the gap. There's Fox. Dead. Nice. Blue one. Guys, I'm gonna plant a shot. Blue, if he's going out. I'm holding. I'm flash deep CT, guys. Wait, I'm reloading. So G2 haven't given up just yet. And a great decision if a team's gonna go for the full press. Nice, last 7. Nice, guys. Good. Now we focus up them. Let's go. Counting on this boy to do it all. Final map of this quarterfinal. FaZe Clan. They just need to bring him down. 40 seconds. And now they activate. What a shot! Now m0NESY not going to be ready for this. Nice try.
Nice, oricum, ești bun, chiar bune asta. Să mor de nu, mi se pare bine rău făcut voice comurile astea. Adică sunt făcute bine în ideea în care vezi tot ce se întâmplă la NaVi, sunt făcute pe demo și parcă uneori mai pierzi câte o informație, dar marfă oricum, marfă rău de tot. Ok, NaVi de la 21.00. Aici ne uităm la face cu Falcons, lejer face cu Falcons, easy pick și asta e tare. Dar ne uităm la NaVi, logic, oamenii noștri NaVi. 3 de max cu coi, se știe, 3 de max cu coi. Mamă, deci practic avem acum nip cu Amcal la... mamă, dar pus la 6 meciuri, mă? A, da, așa erau de la început, nu? Sau este nebun? Așa erau de la început, nu? Nu, zbură pe social media, mă, ce aveți, ești nebun. Ia, ce s-a mai pus aici? Donk so far, ok. G2 were in talks with Spirit about Donk. Păi da, atunci când a fost nebunia cu Nico, au vorbit. Asta se știe, v-am zis și eu că dacă pleca Nico, venea Donk. Sau mă rog, se cerca să vină Donk. Aici, dacă pleca Nico. Se vorbea și mi se pare ok, mi se pare good, ești nebun. Asta cu Harumi am văzut. Dar cine a zis că a pus Harumi minus lau? A zis cineva că a pus Harumi minus lau, dar n-a pus. Bă, din nou, aici, para mea, cred că îi ajută mai mult comunicarea decât diferența asta între Mantu și Sirson, că nu a fost rău. Bine, Sirson nu știu ce a mai jucat, dar... Pana mea, s-a jucat la 0-0 Nation, not that great. Ultima perioadă, mă rog, de fapt n-a jucat rău, uite, a avut perioade bune la... Acum, spre final n-a jucat așa bine, dar în rest bine rău Sirson ăsta. Uite. Și la Big cumva l-au dat afară, deși juca bine, unexpected oarecum să zic, dar... Hai că uite aici, cu el în echipă prindeau major-uri și de-alea după... Să vedem. Da, și na, nu știu, Mantu ăsta mi se pare cumva unlucky, nu văd care e problema lui, poate că... Nu mi se pare un jucător rău. Adică uite ce a jucat la Big, știi? Nu mi se pare un sniper rău. Și la OG n-a jucat atât de rău, știi? Dar cumva nu... Ceva se întâmplă de el, tot înlocuiesc ăștia. Monstor l-a propus pe domnul la Game Legion minus Chaos. Da, mă, da. Era poate prea... Adică... Da, pana mea, îți dai seama ce ar fi însemnat, ce ar fi fost Game Legion. Încă ăsta oricum... Na, se vedeau multe chestii. Ia, auzi ceva de NaVi aici? Au dat interviu? Nu. Ce se rumori s-au scris despre... La o, păi dimineața făcea prac, mă, cu ei, ce ai? Dimineața făceau prac cu ei. Da, mă rog, JDC ăsta am zis că și l-au jucat bine. Eu la pe ăștia care au jucat împreună amândoi la 0-0 Nation. Eu zic că o să fie bine Big. Poate n-am mai prind chestia, adică... 9 minus Navrot plus Mini Rocks. Ok. Interesting. Asta lui Simple am văzut-o. HOTSTEPPER. Da, am văzut știrea oficială cu HOTSTEPPER. Ce-au, eu zis băieții că bă, uite asta. V-ați întors să faceți throw-uri, nu? NaVi voice cum ne-am uitat la ele. Am văzut-o pe asta lui Catmod. Dar asta nu e de leak, mă, nu e de leak. Nu mai puneți astea la leaks aici. Puneți de echipe, astea sunt leak-urile sau operațiuni sau chestii așa. Astea bug-uri, nu mi se pare că sunt leak-uri neapărat. Sunt bug-uri, gen, la reacție. Aceea știre pusă de 2 ori fără să se uite lumea, dar, opa, nu report. O lăsăm o singură dată. Ia, meme ori live, ia să vedem. O duminică binecuvântată, frumos, mersi frumos. Mamă, să moară Jana. Ce mai ai făcut Octa, mâncați ăștia? Frumos. Uite cum m-am prins și m-am pus să danseze. Păreri chat pe Pito Mix? Păreri? Păreri acest strat? Vreau să dați o notă la această schemă, chat. O notă la această schemă pe care a dat-o pe Pito. Păreri? Dați o notă, vă rog. Dați o notă. ...10 din 10.
Deci smoke-uri multe, ok. Jaxy, nu mai vorbi, bro, ai avut un diffuz în toată cariera ta, e ok, nu trebuie să comentezi. Mă, bro, am avut un singur diffuz în toată cariera mea, corect. În principiu, dacă nu am câștigat un major în Counter, n-am voie să vorbesc. Bă, bune. Mă, boi, Bogdanul SP. Doar regii, știi, mai există, mă, Bogdanul SP pe... Bogdanul SP. Cum, mă, clipul ăsta nu moare niciodată? Mamă. Bogdan? Dă-i, mă, în el, omoară-l! Tu-ți faci joc de mine, mă? Bă, voi-ți bate joc de mine? Voi vă bate joc de mine? Bogdan a tras mai pe... Cine este acest jucător? Ghiciți Pokémonul. Mamă. Bogdan? Dă-i, mă, în el, omoară-l! Tu-ți faci joc de mine, mă? Bă, voi-ți bate joc de mine? Nu e NG, NG a pus ăsta pe YouTube, NG a pus ăsta pe YouTube, dar nu e gen NG, e Chunky, Cianturia e Chunky, NG doar l-a pus pe YouTube. Dar voi, bă, hai să luăm altfel, frate. Când e pus ăsta? 2016. Hai să luăm altfel. Deci jocul era lansat în 2013, da? 2012. Deci jocul aici avea 3 ani și ceva, 4 ani, da? Să zicem. Să zicem 4 ani. Stai să vedem cât a fost pus. Ianuarie. 3 ani jumate avea jocul de când era lansat, da? Voi vedeți cum se mișcă jucătorii? Uitați-vă cum se mișcă jucătorii și cum... Uitați-vă cum se mișcă jucătorii, uite. Uite cum se mișcă, se teleportează pe artă, uite cum se... Uitați-vă mecanici de mișcare, ești nebun? Crezi că se plângea lumea de joc? No, era super ok jocul, ești nebun. Acum, 2 luni a fost jocul mai așa un pic. Playable, Dana, niște bug-uri, niște alea. Cel mai gunoi joc, cel mai jale. CSGO era tare rău de tot. Tare rău de tot. CSGO era tare în ultimii 2 ani când l-au... Se mișca mai bine? Da, se mișca mai bine. Ce? Uite cum se mișcau jucătorii și că erau pe skateboard-uri. Și în 2016 ăsta aici, bun. Uitați-vă cum era jocul în 2016. Uite cum se mișcă ăsta, uite-l. Da, și chiar era desync aici, adică după desync-ul de la bombă l-au făcut la mult timp după chestia asta, nu așa. Da. Gen a fost, chiar era, când plantai bomba era un desync, nu prea aveai cum să-i dai ăla în cap, unlucky. You made any competition? You made during major. Bună. Dacă joacă bine și cu Enterprise ăștia, ar merge aruncată pe Twitter. Sau după calificare ar merge aruncată pe Twitter. Că nu putem să punem după o mapă. E prea așa, gen, să pui după o mapă. Adică i-a spart pe ăștia, într-adevăr, 1.79, dar nu putem să punem doar o mapă. Hai să punem ăsta după ce se califică. Dacă se califică e GG. GG. Yeah. Imagine playing the most important CS qualifier LAN of the year, RMR for the major on mid PCs and having potential drops to 130 FPS. Yes, bad the opportunity also to blame it here, but it shouldn't be acceptable. At least some condition for all player will say. La ce PC-uri sunt, mă, frate, mă? A, ăsta oricum e, ăsta e alt crybaby, mă, o să amintești, nebun. A, sau? A, nu, am crezut că e ăla de Salalau, nevermind. Am crezut că e ăla de Salalau, ăla, cum îl cheamă. Da, nu e ăla. La 3 nu se califică? Da. Dar ce PC-uri or fi, ești nebun? Bine, toți joacă pe aceleași PC-uri, dar... Na. NaVi, mate, chill out, man, do you really want to get dunked? Ok. She said take her somewhere nice. Frumos pe inferno aici la restaurant. Bă, bun și rob. Bravo, Rob. Bun și rob. Are și el mimurile lui, ești nebun. Are și el mimurile lui bune, n-ai ce să-i zici. Facem un challenge. Pe cine bate next următorul 30 de flotter live. Bun. Mamă, i-a tras next killer, ești nebun. Uite echipă ce era aici să moară Jana. Bate next următorul 30 de flotter live. Yeah. Cine era aici? Spizi, mă, cine era? Culan, Spizi, NJ. Mamă. Un react la video cu Rage, stresul cu filmul pe dați 2. Bă, e văzut clipul ăla și reacționat pe live de să moară Jana, de, cred că de minim 3-4 ori. Pe lângă că am și eu un Rage de-a lui stresul pe canal.
pus la început când nu postea el clipuri. Uite ăsta. Ia uite, eram aici cu Renu pe... Eram cu Renu aici pe pat. The Beginnings. Patul care mai târziu a devenit celebru pentru... Ok. Procesor BM 7800 X3D, ăla e bun. Ce extensie ai să ascundă link-ul? La ce? La așa de la... Asta de la... De la asta e de la Opera. Opera ascunde orice link de la YouTube. Nu știu de ce, dar e bine, adică mie îmi convine. Când mai primesc un de la listed mă ajută, adică îmi convine, știi, chiar îmi convine. Îmi convine. All good. Ia să-ți ia un pic. Stați. Mamă, Hunter și Nico au farmat. Body. A farmat și Body. Bă. Body la Fnatic, scuze. Uitasem, ești în această schimbare. Fame, ok. Mir, ok. Rops, 1.66, Voxic 1.65. Cum stăm la fantasy, chat? Cum mă sunt pe 6800, bă, să mă arăjă. Uite câte puncte am pierdut, 4 puncte cu un punct. Și uite ce am luat pe Hunter 33, pe IM 31 și pe Magi 6, 15 puncte. Mă, frate, mă, ad booster. Top of the scoreboard, da, și eu am pus... Clutch, ce să punem chat? Ce-i punem lui IM? Următoarea caracteristică, ce-i punem? Ia ziceți. Nu best pistol round, că eu mor la pistoale, nu prea mor la pistoale. Saver. Punem tot entry fragger? Entry, mă, entry. Dar depinde de hartă, de fapt. Nu puteți să mai punem entry fragger? N-avem, mă, entry fragger, best pistol round, bottom, clutch, top, Avenger, Hobby. Player gets 4 or more traded kills on a map. Ah, 4 or more trade kills on a map. Trade, Avenger, bun. Merge 100%. Clutch, flash. This player gets 4 or more flash assist on a map. Ce să-i punem lui Adames chat, ia ziceți. Top 42%. Nu e, mă, e ceva greșit. N-am pus boostere bune sau nu stau seama. Dar nu știu ce să-i punem lui Adames. Cu cine am? Coi, cu 3 de max. This player survives 5 rounds or fewer on map. Adică dacă rămâne în viață în 5 runde, dacă nu moare în 5 runde. 41% din meciuri. Logic, să în viață omul meu ești bun. Magisc. Dau click la mișto, assist. 4 or more damage assist on a map, 78% din meciuri. Bait. Bet on player to do well on doable the roll points with the help of the 22 bet. Average stick. Păi avem 100%, nu-i punem asta? Nu, păi uite ce, dar ce e asta? Feeling 22. Double roll point. Ăsta-i punem, mă, chat, ăsta-i punem. De ăsta, nu? Ăsta, mă, ce ai, ești nebun. Hunter. Best pistol. Joacă bine la pistoale ăsta, mă, oricum. Cel mai bun la pistoale în ambele runde. Ai, la noroc asta, sincer, ne riscăm prea mult, nu știu să zic. Bottom of the scoreboard 50%, nu, mă, nu. Top of the scoreboard 45. Uite, mă. Asta, 69% e un procent bun. Ora... Nu, punem bait. Mamă, de fapt asist. 4 sau 4 asisturi, Hunter.
facă Hunter ăsta 4 asisturi? Hai mă că se poate mă, sau... Ce ziceți chat? Ce ziceți? Bait ăsta să-și primească 3 de 4 sau asisturi? A? Ce ziceți? Bait sau asist? Asist? Ok. Și pe Hedrick ăsta cu Amcal ce să-l punem, ești nebun? The player gets one or more grenade kills on a map. 35%. 20 or carry. Quad nu. Ce procent mare are ăsta ea? N-are la nimic să moară Jana. Ce naiba să-i punem lui ăsta mă chat mă? Saver? This player survive 3 or more lost rounds on a map. Păi de la Jame, dacă luam pe Jame aici aveam 100%, ești nebun. Salveze de 3 ori. Ăsta oare să fie save, să facă save? Îi dăm saver mă chat, salveze 3 runde? Quad că e sniper? Da mă, dar dacă nu moară 4 într-un match, are 27%, n-ai cum să-i pui quad. Carry are 42%, armor nu. Clutch. Bait sau saver? De că nu prea se face, nu prea face ăsta trade-uri, că gen omul rămâne în runde, ai văzut și tu și cum era pe overpass, rămâne ultimul de multe ori și e greu să-i se mai degrabă saver, sincer. Hai mă saver, hai, salvează băi, rege. Doamne ajută, ești nebun. Doamne ajută, hai că trebuie să creștem aici, că suntem morți, ești nebun la cap. Ia, uite, am luat un punct pe player stats, un punct, 3 puncte că a pierdut echipa, 2 puncte am luat, minus 2 am luat pe roll points. Da. Haideți, schema este și de la ăștia care câștigă cum ar veni. Acum văd, ești nebun. Ia, la el am luat player points 22, a luat el ca așa, 6 a luat echipa că a câștigat și 5 că pentru roll. Eu am luat la fel 5 pentru roll, 6 pentru echipă și 20 pentru player points. Păi am luat bine, dar de ce a luat mai multe player points ăștia? Au bătut mai rău, cred, și de-aia. Adames a luat doar pentru player points 1, că a jucat decent, că i-au bătut NaVi destul de rău. Uite, player roll, am luat bine la Hedrick ăsta aici, dar au pierdut ăștia aici, dacă băteau, mai luau niște puncte să moară Jana dacă luam, dar nici n-am jucat foarte foc. Dar măcar ieșeam pe plus, la Magisk player points 12, roll points, am pus prost rodul ăla el. Am luat minus 2 pe roll. Dar măcar a câștigat. Deci trebuie să și bată, trebuie să și ținem cu ăștia să bată, mă, acum văd. Să moară Jana. Mamă, păi e greu rău de tot, ești nebun. Player of the Week, tot e donk la Player of the Week, a, nu, are total kills. Rops are mai multe, că a jucat mai multe hărți, cred. Sănătate, mersi chat. Donk, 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 donk. La asisturi nu e, că donk nu e asisturi. La cast 80%, m-am avut Zontix ăsta mai mult. Interesant, roleplayer Zontix. Total headshot, donk 72, mai bun, Rain. Clutches doar 3 la donk, ok. Modem 4 clutches, interesant. Interesting. Tu nu ai pus boostele? Ba da, n-ai văzut că am luat pe îmi scrie acolo la gen ce și cum. Ba da, ba da, ba da, ba da, ba da. Bă, chat, acum am realizat că la ce program e acum. Nevermind, de fapt, e singura dată când se trage pe live, a? Mâine se joacă best of 1-urile, după care best of 3-urile, deci nu se mai extrage nimic pe live. Ok. Ideea e că acum am realizat că noi puteam să dăm un match. Mă rog, acum începe match-ul în 5 minute, dar puteam să dăm un match la... Hai că nu vreau să mă uit la asta. Vreau să mă uit la Nip cu Amcal, cu omul meu Hedrick. Haide Hedrick, dă-le gol. Puteam să dăm un match, aveam timp, acum am realizat.
Îmi pun și eu la fantasy, trebuie să intri aici la fantasy overview și... Nu știu, acum nu merge să pui la asta, o să se închidă asta și o să înceapă următorul și o să meargă. De am pus acum la ăștia, dar stau pe locul 6800 să mă regenera din 16.000. Edric has had an off day. Aia am luat bine pe ăștia, mă, nu pot să cred, bă, ce ghinion. Puteam să-l pun pe Oxic, dacă îl puneam și pe Oxic eram rege, mă jur. Aoleu, mai rău ca la clan. Ce mă las, că la clan e bine, am câștigat ultimul meci, nu sunt pe ultimul loc în clan, asta e important. Sunt pe 3853, nu sunt pe ultimul loc, asta e fericirea mea. E ok. E ok. E ok. E ok, nu sunt pe ultimul loc, e bine. Mamă, dar chiar vă nu zice rău băiatul ăsta. Păi da, nu pot să scot asta, adevărat, ești nebun. Că joacă versus ăștia, adevărat. Păi ce să punem la Magis, mă, ai dreptate. Nu mă pun Avenger la Mihai. Mi se pare că nu, adică depinde de hartă, dar de multe ori îi face trade-ul Alexi. Dacă joacă Anubis, de exemplu, îi face de multe ori trade-ul lui Alexi pe mid sau... Deci nu știu ce să zic. La Magis, că aici, pana mea. Te pune lui Magis bait. Că dacă e să nu joace prost, măcar să-i facă ăștia trade. Aia e. Bă, am pus procentaje mari, dar oricum nu contează, e la... Împușcă Magis, nu zic, dar tot e greu, adică... Uite ce titrat e și ăsta, să moară Jana, și are doar 25 de ani Magis ăsta. Hai că începe meciul. Și dacă vreți să mai reacționăm la chestii, să le puneți pe Discord acolo, bine? Începe meciul acum și mai putem să reacționăm. Nu uitați de giveaway-ul ăsta din descriere. Ăsta zilnicul. Giveaway-ul zilnicul. Mai aveți 2 ore și 15 minute pentru mănușile astea. Queen Jaguar. Și mă rog, și ăsta săptămânal dacă vreți, e de resub, dar asta mai are 3 zile. Dacă vreți să participați, sunt 12 cuțite puse la bătaie. Uiți la Nip Logic, eu meu Hedric. Eu meu Hedric. New environment as well for a team that's probably not as experienced as someone like NIP who plays in all the partner leagues, obviously, but yeah. Hai să vedem cum e Hudu, că aș vrea să pun scris pe ecran să se vadă când joacă. Pe următorul meci joacă Adamescu. Adamescu, următorul meci îl susținem pe Adam. Litman, mersi de follow, am mulțumit toată Litman, sunt prost rău. 4200 like-uri și băi regi. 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 Regi pe like-uri să mor. Regi pe like-uri să mor. Well, I think that this is like the next hard part for, I guess, quote unquote underdogs is just the fact that, you know, you have so many options of taking. Bă, ce ar trebui să joace, mă, să se spargă Hedrick ăsta? Un miraj, nu ar fi mișto să se joace să-i spargă Hedrick, nu? Regiunea și Superlight 2, cel mai tare mouse, oricum am 500 euro și cu el. Bă, Mihai, eu înțeleg, frate, că ți era Superlight 2, că îți place ție Superlight, dai 500 euro, mâncați și gura ta. Crezi că te ajuta? Adică crezi că mouse era problema, frate? Foarte bună achiziție, te bucur de el, dar... Deci, chat, programul este în felul următor. Meciul ăsta avem Nip cu Amcal, după care avem Koi cu 3 de max, greu meciul lui Koi, după care Face cu Falcons, după care NaVi cu Enterprise. De la Mau jucai prost bine, Mihai? Ok, respect, frate. Pick ban sort of situation going on. So you get 2 bans right at the start here for MIP. Then we'll see Amcal ban Hansient. 3, so they've got rid of Ancient straight away. Bine, ca cu apă. Păi așa ești de bun. Omul și-a la mouse de 5 milioane, cât e Superlight 2, 7 milioane, are 500 euro. Da, mă rog, plăcerea lui ești de bun. Greu meciul lui Koi, da. N-avea un meci ok. Persoane să relaxeze, dar un meci ușor. Ușor. Ok, nu e niciun meci ușor, da. E un meci ok.
Ajungi cu el la level 10, sunt 100% convins, Mihai, ce ai. Vii vineri la sală la Nexus? Nu. N-am mai fost la sală Nexus de mult. Trebuie să ajung la un moment dat, dar să vedem când. Nu mai am reacție absolut deloc, poate ai îmbătrânit. Dacă nu, înseamnă că nu ești concentrat. Ai mintea în altă parte. Overpass. Nu e bine, de fapt e bine dacă începi nici pe CT, că au început... Ba nu, că la cum s-a banat... Against Astralis, they made all the way to the final, and Overpass is a map that they selected and went for, and they looked okay at times on it. So nu, iar început Tero. Ce-am pus la Hedrick chat, că nu mai pot schimba acum. Ce-am pus la Hedrick că salvează? Yes, Astralis. How could they lose in Copenhagen? Stai că am dat full screen la web-ul meu, sunt prost rău de tot, iertați-o. E bine rău, ce aveți, e bine rău. Save, ai pus bine. Și băi, Regi pe Fantasy! Regi pe Fantasy. Un match ok, cu echipă ok, pe o mapă ok, într-un studio ok, cu YouTuber ok. Mersi frumos, frate, mersi frumos. Și joacă NaVi cu Enterprise. E bine, e bine, e bine. Șanse mari pentru NaVi să termine ziua cu 2-0, ceea ce e tank. Ceea ce este tank. Alex seems to have been like a pretty interesting in-game leader and project in his mind to bring into this team. So let's see what kind of a zis mi-a răspuns sau la comentariile pe Instagram unde a zis să pună cu toate sosurile. Mi-a zis you are my sauce. Sweet. And that's sweet. And that's sweet. The Movistar Riders team, when he was at the helm of it, weren't great online. So they didn't make it to a lot of events through online qualifiers. But when they did get their chances, you know, if they went to a Pro League, for example, they would sometimes just 5-0 their group, and they would look great online. The Cologne pop-off as well, where they made top 4 kind of out of nowhere. Yeah, and that was where he was really discovered and then brought into ENSA. Nu știu dacă face save Hedrick, dar regele Hedrick sper să facă. Sper să facă, ești nebun că e groasă dacă nu face. A doua luăm pe căit, let's go. It's Alex, and there isn't a lot of great IGLs out there at the moment, especially cheap IGLs. IGL's certainly worth their way in gold if you can pick a solid one up. But he's got like the extra problem. Ce zice ăsta mai aici? Maybe not problem. Joacă NaVi, da. The job he has in front of him of not only leading the team inside the server, but also working out role clashes within the team that we know that are there, working out for this unit that's been dysfunctional and not working, and also turning around the fortunes of a team that feels like it's been rebuilding for 6 years. Like NIP, I feel like it's just been. Dacă l-ai Huxi făcea grămadă de puncte, bune, da mă, dar nu mă bazez pe Huxi ăla, nu pot să le iau de fiecare dată. Se iau unii să mai și împuște. Bine, de fapt, n-ai că la mereu nu știu ce-l prost ca jucător, adică la modul... Sau de fapt dacă luam ca EGL... Nu știu mă, ce doi ăștia mereu au probleme la RMR. Ba nu se califică, ba elimină câte unii, nu știu ce să zic. Să-l definezi închise în București, controlul de PC la cluburile World Class, pe bune, la ce să-l s-au închis? Sau dacă vezi știrea aia, vezi dacă s-a închis Titan Park-ul. Deci dacă mă duc vineri la sală sau nu. Dar nu e, n-ar avea de ce, că acolo e ok, curățenie. Good. Set their sights on 2025. Not saying like 2024 is a wash, it doesn't matter. O zice un fotbalist pentru un edit în afară de Tony, în afară de Tony Cross, regele, Aurelian și oamenii. E sora de stele în City, Caro și Titan. E ok, că e Titanul e ăla de la Ocean Titan, nu e Titan Park-ul de la galeriile Titan. E pe GSP, Costică dă pe GSP. Mă, un jucător care e la Real. Sigur, Hakim Amdalah, cum îl cheamă? Cum îl cheamă chat? You know, NaVi picked them up immediately. So this is a great opportunity for NIP to have a look around at maybe if this doesn't go so well, who we're looking at in the future. But at least NIP. Iar Moses direct cu ținută de dead. I wish we had kind of a little bit more of like a glimpse of what M calls
I don't know the context. Cum i-a zis domnul Carol, ce amening apă, bune. Yeah, we don't get to see them all. Yeah, I don't know exactly like what their plans are for the next. Dar vezi că n-ai scris bine, Sergei, ai greșit. Ai scris altceva. I guess if you're MCall, like your entire year is pretty much summed up by qualifying for the major, right? There is no long term. It's just like get. Dacă ai cont pe HLTV, da, poți face și pe la fantasy, da, gen cum ar veni. Deci în doar se califică 10 echipe cu 2-0 respectiv 3-1, care 8 din cele 10 vor ajunge legend. Cu 3-0 respectiv 3-1, mă. Nu, mă, bro, nu, cu 2 se califică 2 echipe cu 3-0 și 2 echipe cu nu, și 3 echipe cu 3-1. Două care se califică cu 3-0. Alea două care se califică cu 3-0 se duc direct la Legends, cum ar veni. Și se mai duce, cred că una din alea de la 3-1, nu știu, cred. Bă, nu mai poți să pui la fantasy ăsta, poți pui la următorul. La asta nu mai merge să pui. Looks like French fries. Looks like French fries. French fries? Yeah. Okay. Yeah. Well, you know. That's American fast food. Ăștia de la Amcal nu știu deloc să mor. 3-2 merge la etapa cealaltă, la Open Stage, cum ar veni, nu merge direct la Legends. Toate echipele se califică la Major, toate o să aibă stickere, doar că sunt două faze după la Major. Este o fază de... E o fază în care se joacă 16 echipe, din care rămân iar 8 și se întâlnesc cu 8 care se califică de aici, direct. E un sistem mai complicat. Adică mai complicat. Pana mea. Mă rog, toate apar că se califică, dar încă nu m-ai anunțat care cum. Ideea e că Major-ul ăsta o să aibă două serii de grupe. O grupă de-asta Swiss cu... Deci o să fie o grupă de-asta de Swiss, cum ar veni, cu 16 echipe. Toate au stickere, toate astea 16 au stickere. Din astea 16 se califică 8 și o să fie alte 8 care o să fie 4 o să fie de-astea de la 3-0, o să mai fie câte una de la 3-1, cred că una vine direct din America, cred. Sau nu vine niciuna din America, toate vin din Europa, nu știu exact care sunt. Opa, a început. You know, as the hype man for the dual Berettas, I don't really buy a whole lot of dual Berettas myself. I should. Ce alege KDB better than Cross? Tony Cross e regele meu. Alex. Sper să se planteze runda și să salveze Hedrick. N-am decât să salveze la pistoale, că n-are mod. Ba da, are. N-are, are. Dar stai că ei trebuie să joace și bine, nu doar să salveze. Ah. Mai joacă NaVi azi, da. Okay, that seemed way too easy. Way too easy. Nice double up from Travis, and they don't lose anyone on the retake. Just the initial spin. Ai zis că vrei să vezi sudul să pui pe ecran? Da, dar nu știu unde să pun. And get another pause. Stai un pic că facem acum. The posted note right at the top. Yes. Well, we'll hopefully get that resolved as quick as possible. This is next game. Oh my Koi versus 3D Max. Really thinking he had that kill locked in, but not to be the case. The push through the smoke. I guess they just felt so uncomfortable inside the bomb site with four people retaking that they wanted to get different positions and thought it would catch them off guard, but Travis is ready. Merge aici chat, ok? Travis absolutely is ready. I mean, the name Travis has just been dominating my timeline these days. You know, it's either Taylor Swift or Travis Kelce, man, and that's just my life at this point. When you open that up, I was like, wait, there's no Travis and Taylor Swift. But every time you got to get a new timeline, bro. Start muting people. Așa să știe lumea că după susținem coiul. Auto-mute the word. Dar o psihic fantasy, e prima oară când mă joc la un fantasy de ăsta și mi se pare că pune foarte multă presiune pe mine. De exemplu, acum Hedrick ăsta îmi face de care 0-1, înțelegi? Da, la 3-1 depinde de Buchholz, da, într-adevăr, dar trebuie să vedem, nu știu exact care-i treaba. Așa e cheamă pe băieți, frate, Coi, ce vrei? Susținem echipa Coi. Sau Coiul. Ar fi, susținem NaVi-ul. Susținem G2-ul, NaVi-ul, Coiul, Nipul, Amcalul. Amcalul nu sună neapărat bine. I gotta admit, Amcalul nu sună neapărat bine.
And I've been loving the feel of Counter-Strike 2 recently. Oricum nu ai șanse să câștigi Abulan, stații care joacă de ani de zile, stați și bootstrap. Important e să nu terminăm pe ultimul loc. Menținem coil, ok, bro. Hey, stop the bully, man, stop the bully, man. Stop the bully, please. Okay, thank you. And I think the devs are taking that into account too with a bunch of early changes. I know there's been people who wanted to, like, more. Coil sună bine, dar am calul, nu? Susținem am calul, nu? Și am zis la HLTV, conform contează și de Valve. Ranking pe lângă scorul pe care îl face aici. Da, o să vedem, o să anunțe. Oricum, dacă NaVi bat... A început, opa, a plecat alt tabu, scurt, s-a văzut alt tabu acolo repede. Bă, oricum nu contează decât zi. Contează să se califice 3-0, că... Opa, s-a întâmplat să observ pauză. Ideea e că dacă NaVi bat 3-0, nu mai contează la 3-1, nu se mai gândește nimeni de 3-1, da. Deci... called the shaky. I don't know if this is exactly the one that I was getting told about by Jay yesterday, but there's a shaky boat camera that we need to keep a lookout for. A shaky boat camera. Joacă Nexus, frate, pe 18. E grupa B. Acum noi suntem pe streamul B din grupa A. Suntem în runda 2. Da, acum văd că aici nu scrie ce record au echipele. Mamă, deci cum e asta de match post, chat, dacă vă aduceți aminte live-urile mele până 2018 sau 2019, aveam, golul meu era așa, golul de la aveam pe stream era exact o etichetă de asta, dacă vă aduceți aminte. Și băi, începe meciul, băi. Let's go, Hedrick. Let's go, Hedrick. Bă, nu-și cumpără la iar se pune pauză. Nu-și cumpără. Hai, Dinamo. Da, băi, Panți, vezi că nu e rău Dinamo, ești nebun. Te aștept cu membru, Panți. Oricând vrei tu, te aștept cu membru. Okay, here we go. Deep utility, deep molotov. That's going to hold NIP back, as you mentioned. Până și Zoom zic că are o găină acolo. Păcălită de cred la Gifted, dar are o găină. So they're just going to wait for it to burn. And now moving up a little bit later, Crad being set up with a pop flash from IC. Susținem nipul, fără A. Haide, Hedrick, dă-le gol. Dă-le gol. Ce echipe aveți chat la Fantasy? Care v-ați echipează ce echipele pe chat? Să vă judec un pic. Hai, că și voi m-ați judecat pe mine, că ai pus aia, n-ai pus aia. Că pleci echipele la Fantasy pe chat, să vă judec un pic. La calificare aveau jucat un singur meci, mai au de jucat să se califice. This is a lot of runway for NIP though. For a round where they don't have a whole lot of utility, they love it. And I think equally CTs are kind of like... O să mai joacă cine joacă cu 3 de max, că acum mă dezbrac. Poi. Rain, Brocky, Ime, Alexi, Huxi. Nu l-ai pus pe Adames. Ime, Adames, Sampaio, Huxi, Madden. Frumos. Ime, Beat, Rain, Carrigan, Snappy, nu l-ai pus pe Adames. Carrigan, Brocky, Major, Vicade, Hunter, nu ești român. Ime, Alexi, Huxi, Sampaio, Frozen, ești semi-român. Impe, Sampaio, Hunter, Frozen, Alex. De ce nu l-ați pus pe Adames? Să vezi ce echipă de români îmi fac eu la call următor. Să vedeți echipă full de români îmi fac. Aoleu, abia aștept. Am așa, regalii, Volt. A, n-am cum să fac echipă de român, nu? Trebuie să mai iau pe cineva străin. Regalii, Volt, bătână. Bine, de fapt aș putea să iau și 2 sniper, nu? Că nu contează dacă am 2 sniper, că... sau contează. Așa mă gândeam și eu, BTN, Volt, Raga, regalii, da. Și trebuie să mai iau pe cineva, că de la Nexus nu pot să iau decât 2. Și nu știu dacă se pun și păxelul și pe regalii, gen că... Dacă îl pun păxelul, n-are să mai pun pe regalii și așa prefer să pun pe altcineva de la Nexus ca să pun și pe regalii, știi că e singură în echipă la el. And they've gone for the force, so they've bought everything they can. It isn't too pretty. You've got an MP9, a Scout 57s, P250 here, but it's at least something to play with. And MIP have to try. Deci cu o echipă românească ne reprezintă, dacă le-ar traduce ei ce înseamnă în românești. Știe mă, Adames, frate, ce înseamnă, ce ai. Și donk, adevărat că fac, adevărat că o să am bani cu donk. Asta e echipa, bătânăii gâlă se iau multe puncte pe el. Regali turneul vieții, donk standard. Donk standard, Raga joacă bine. Frumos și Volt, concurs bun. Asta e echipa. Regele, mama, abia să fac echipa asta. Echipa asta în realitate s-ar califica lejer.
And here comes Config, the trapper, around the corner. Big headshot on Nickelback. Looked like Config was about to die first, but well, that kill has put NIP ahead. Deci, 50 seconds left in this round. Remember, they spotted that P250 though in those stairs. Deci, nici pe ăștia au luat runda, nici n-am fost atent. Dar oricum e bine să câștige echipa. E bine să joace bine Hedrick și dacă și salvează de 4 ori e perfect, dar ce ai, mă, e greu să salveze de 4 ori. That's more like it. Nice and simple. Nice shots from Rez. We're desperately hoping for an IEM Oakland performance out of him today. And Alex running with that Mac Dad. Nu puteam să-l am pe Travis ăsta, că deja salvează a 4 oră. Îmi muniții Carrigan, Bima Snappy și vezi că mi-au luat 33 de punctează la mine. A, e pus booster mai bun înseamnă. E nimerit boosterul, eu am luat minus pe boosterul lui parcă. Has been able to live off the back of one tournament performance as much as Raz has. Și nu s-ar califica echipa asta datorită lui Donk, ci datorită lui BTN Regele, logic. Ai uitat că e și Imogen la Heroic? Păi e și ăla e sniper, bă, să mor. Mamă, vezi că era bună echipa. Romanul, îl punem pe Donk, avem bani. Îl punem pe Donk, avem bani. What happens if Donk is like the next Raz? We just talk about remember the IM Katowice tournament. Toată lumea și putea face. Dacă aveți cont pe HLTV, cred că da, cred că asta e necesar să aveți cont pe HLTV și rest cred că merge să vă faceți. He actually is just giving himself a free fall. Feeling 22 boosterul ăla l-am pus, mamă, pe aia și ca bine rău acolo. Total interesant, noul lucru de la PGL, ceva diferit, da, mi se pare drăguț. Okay. Goes into the 1v1 camera or the 1vx cam. Yeah, I'm really looking better. Yeah, it's pretty cool. I feel like I want to get the old-fashioned 3D glasses out and this HUD to like pop out. And it'll be 3D. Sampaio Fuxi. IC GL Rain, asta e echipa pentru grupa asta Jax părere. Cum o să nu pui român, mă, să moară Jana? Ai văzut că au făcut poll pe HLTV să-i facă un prețul Donk? Da. Oricum o să le ia toată lumea în echipă, ce ai? Ce bine joacă Travis Scott ăsta. Dar e prea avansat ăsta Hedrick ăsta acum, nu e ultimul. Dacă mor ăștia toți acum, bagă-te 6 să-i tragi tu 3, să moară și 4 și 2 de pe hartă și rămâne doar Hedrick. Hai Hedrick, sparge-l, sparge-l. Mamă, bă, cine pula fantasy că mai ia criza! His eyes checked. He's like looking at it for so long. This is they've lost way too many players in solo fights. Obviously the crowd one is like crazy shots with the USP, whatever. Nici n-am mai băgat vreodată pe noob de ăștia. And NIP and all these kills have had no chance of a trade, no chance of a rebuttal, no chance of a response, and this round has just fizzled out. This if Forrester and Crad just like play this passively and like wait for the AK-47 to arrive, it should be fine. I mean, he didn't recover any better weapon, yeah, I mean, it's still 5-2. Ce mor sus sau, e adevărat? As long as Crad and Forrester aren't committed to their initial fights, scorul la SO. E bine dacă sunt morți, că dacă bat... should be all good. And actually, why not? What is this round? USPs, P250s and one saved AK-47. Doamne, boți în pijama, nu se poate așa ceva. Yeah, that's not a mama mea. 7-0, aoleu. Cu cine jocau? Cu Bad Boom sau cu cine? Nu, cu Nine Pandas, mamă, îi cocoșează Nine Pandas, mâncați. Oh my god, just running backwards. Yeah, the fadeaway double dink. This one was nuts too. AMCAL's got some aimers, and that does warrant a timeout. You have to call a timeout if you're on IP. Right, well, there is also, I mean, you want to settle him down, but also, like, pe HLTV cu disbani pe bune. Mă, dar... Hai, Hedrick, ia spălarul și omoară 7. Și după salvează. Forțați! Forțați! Băgați-vă întâi, omoară 2-3 Hedrick și după salvează. Haide, Hedrick. Să faci ligă la fantasy pe HLTV la numărul 2, Jaxy, care ia top 1, primește și el ceva. Frumos, frate, mă bag și la aia. Te-ai zgârcit la Hedrick, nu prea mai aveam bani, frate. Am luat e-mail, a fost destul de scumpel,
Au luat pe Adam, pe Magis și pe Hunter, că am simțit eu că joacă bine și pana mea, ce vrei? N-am văzut, că puteam să pun Terror Fire, dar cred că era mai scumpă la Voxic. Hedrick era singurul care se încadra în sniper și în banii aia, mi se pare, gen, cred. Ce păreai de victoria nemaipomenită al brușului împotriva campioanei? Hai de Dinamo. Meritau, mă, și că prea au jucat multe meciuri bine, meritau. Sper să lege și cu oțelul acum ceva, deși o să fie greu, dar măcar e acasă meciul. Ar fi tare dacă leagă și cu oțelul acum și deja ar fi altceva, adică s-ar duce și ei acolo la... Cât ar fi? S-ar duce la 6 puncte, nu? Sau cât? Dacă ar bate oțelul. Dar când e meciul cu oțelul? Ce azi în Champions League, Lazio și Bayern? Da, s-ar duce la 6 puncte, pana mea, ar fi bine, dar... 6 puncte în condițiile în care... Nu, la 5 puncte s-ar duce. La 5, dacă ar bate pe oțelul. S-ar duce la 5 puncte și ar fi bine rău de tot, adică la modul... Sunt 2 puncte împărțite. Adică, na. Se joci altceva, plus că mai sunt meciuri, poate mai fac și ei puncte, poate, da, doamne. Sunt jale la fantasy, lasă-mă baci. A murit Hedrick. Deci dacă mai mi-apare acolo pe hârtăvă că a făcut încă un 8 de Hedrick, că nebunesc. Hai, du-te să mor, că nu te mă interesează pe mine să salvezi tu Head. Așa, aoleu. Nice dig shot. How much more damage can you do? Op is spotted, 18 HP, 15 seconds, no chance of a victory, and he's just going to keep this AK-47 alive once taken into the next round. So știi că pierdem amândoi pe Face Falcons, că practic doar o echipă câștigă, pe Magis și eu Snappy. Cum că au șanse Falcons să-i bată pe aia, ce ai? Au șanse, ce ai? Nu e ca și cum 100% pierd. La un best of 1 Face Falcons se joacă meci oricând, ești nebun, ce ai? Oricând se joacă meciul ăla, calmați-vă un pic. Depinde dacă trolează Boros, dacă nu trolează Boros, se joacă meciul. Mă rog, de fapt, dacă trolează, depinde de ce situații întâlnește, na, că unele le joacă ok, pe altele na, le aruncă, da. Eu n-am face, nu. Păi și tu ai scris, tu ai Magic și eu Snappy, gen, și eram gen, de ce pierdem, că dacă bat Falcons... Adică n-avea sens ce scris acolo, dar am zis că n-am, poate, nu știu. Poate te referai că au bătut, că bat face 100%. Bă, până acum n-au fost surprize așa mari, dar hai să vedem, că încă nu s-a terminat. Au apărut acolo la phase aproape de surpriză. Spamul a făcut o gaură în ușă și Setag a dat în gaură. Rez, pardon, scuze. Mamă, frumos. Frumos. Detalii, frate. Trebuie să fii atent la detalii. Yeah, Nickelback is positioned himself quite well. I thought he might overextend there and give Raz another chance, but he seems to be aware of that possibility, so won't overextend into the open. But NIP have now got an AK-47 with an advantage. An Pipera. Going to try and turn the tides in round 6. 45 seconds as they now set their eyes on the A site. And the upper Icy just gave up information that he had towards Top Con. He was worried about someone creeping up on him in bathrooms. There's a timing there he didn't want to mess with, but that means as his teammate rotates over to the B bomb site, he's alone, and he's alone for quite some time, and he needs to find this information. There's no utility here for NIP, which is a bit unfortunate for them. We'd love some smokes, maybe even a flash here, but they have nothing. So they're going to have to just try and play contact and face this smoke. Now they've been spotted. Ice starts right through the chest of Hedrick and Alex, and his teammate can start to make that rotation. Big headshot again for Rez, but he's decapitated in reply, and Nickelback on these rotations. Ține mă nevoie de un donk. Am dat la Henoul donk. Really strong spray down, triple kill. I know they don't have armor, but well managed and nicely done with Icy with the op as that smoke. Era involuntar în București. Ești sigur că dacă cauți PGL Studio să n-apare că sunt în București? Cred că adresa de la PGL Studio e în București, cred, nu garantez. Ba da, bro, e în București. Bulevardul Dimitrie Pompeiu, 99A, București. Ce ai? 10-09 Pandas? Ok. Haide, coiu!
Care-i treaba cu Edric? L-am pus la fantasy și nu joacă deloc. Are 2 cu 5. And Ankal, immediately, they're up 2 players. Yeah, this is NIP not even getting any kind of space or map control whatsoever. Amkal's challenged all of it and now gonna back away. Măcar salvezi de rundele alea să-mi iau puncte pe bale. Yeah, Hetrick just creeping out towards Party. Oh, big shot from Nickelback, who is just not missing. Bine că n-am pus traded să moară Jana, că ăsta joacă numai singur pe hartă. N-are nici șansă să primească trade. Nu ar trebui să primesc mulțumiri speciale, că am zis la cea că se pot face poze. Bă, trebuie să mulțumească chat-ul și 2, le-am zis locația de 2 luni, dar pana mea acolo e la noroc, cine se descurcă, cine e român, cine alea, cine alea. Păi n-aveam vreo ce polar să bag în banii aia, nu mai aveam. La ce jucători am luat, n-aveam ce polar. Eu am simțit că e turneul lui Magis, și a jucat bine. Am simțit că Hunter joacă bine, l-am pus, Ime, Adam, și doar aveam nevoie de polar și... He's just been very smart in terms of holding onto his utility. Doamne, ce bine era dacă era Hedrick în viața acum salva. Dropping back behind cover, so it hasn't really been too much of a liability. There's the first shot, jumps up to try and get information on the second player. Hasn't detected Esatag just yet, but there's no chance here for the day, and he will not find his way out of the bathrooms. Yeah, but I think he probably wants the money. Yeah. So yeah, go forward, see if you can grab any kills. Anything helps at this point. 12 seconds remaining on the clock, and Icy is going to take them down at dice boxes. Nice and easy, and all 5 players survive for the CT side, so things looking great. Poate aceea e adresat, dar Pipera aparține de voluntar. Nu toată Pipera aparține de voluntar, mă. Înțelegi? Nu toată Pipera. Cred. Nu bag mâna în foc, dar din moment ce acolo la adresa apare București, dacă era altceva, apărea voluntari. E la graniță cu județul Ilfov, dar studioul e în București. Ok. The conversation on the culture of a team, which is I think been touted by any coach in any professional sport, is that culture and environment that's maintained by those 5 players and the coach. And Jim n-avea bani de Jim, nu, Jim era... Puteam să le iau pe Jim să-i pun trade-ul ăla de salvator. Era bun. 4300 de like-uri. Ce-ați face 4500? Una e cartierul Pipera, alta e satul, la fel și Pantelimone și cartierul în București și satul lângă, corect. Da bine, Pantelimonul zici cartierul Pantelimon și comuna Pantelimon e altceva. Ce le faci, Travis Scott? Salvează. Aia cu salvatore doar pentru un meci care sunt boosterelor. Pe cum adică dacă i-am dat boosterul ăsta după trebuie să aleg alte boostere meci următor sau cum? That was, half buy, rush B, see if you can get a bomb plant, see if you can test that B defense. Well, it was not tested, and it has fallen apart there for NIP, but it's a focus up into this round. They got the money back, they got the op out for Hetrick. Da, mă, nu pot să cred, pe e greu atunci. You gotta get at least 2 more on the T side. Maybe this is the. Hai că vreau să văd prima rundă de pistoale și după pistoale mă să fac cu cafea. După o să fac cu cafea, dar vreau să văd pistoalele. Mamă, l-am pus pe Hedrick, ăsta are 2 cu 7. Bă, și am simțit eu că poate că are și el un meci măcar. Mamă, ce-ai faci? Slid right off. Rez is gone. That does not taste good if you're NIP. Bă, dar măcar salvează, bă, Edric ăsta! Nici mai au când să salveze, să moară Jana, că mai sunt. Dacă mai pierd câteva runde, e gata meci. And it really hasn't looked like NIP have been able to find solutions when they're down a player, when they're forced into these mid-rounds, having to recover 4v5s. Hai mă, muriți toți acum. And Forrester just spams down through that smoking monster and takes Alex out. What are you supposed to do? He's got to control the machine now. With his back laid back in his chair, another smoke as well. Screens and another piece of utility comes in. That's actually to blow open the smoke. L-au luat pe Alex ăștia de la Alex ăla de la Movistar și joacă mai bine. Joacă mai bine Movistar și fără Alex. Deci problema nu era egalul, problema sunt jucătorii. Doamne, te bateam ca la 2 runde. Oi, bă, Nib! Trebuie să și bată ăștia, dacă ar mai lua 2-3 runde și pistoalele, ar fi bine rău.
Yeah, flashes out. Last ditch effort. Esatag sprinting in. Ooh, catch it. Forster second kill is good too from Esatag. Hai, Hedrick, runda ta. We'll have to find out because Krat is still down here in the pit. This kills everything. Krat steps up. Another headshot that keeps Amcal in this round, and Krat's got a second. Hedrick suddenly left in a clutch. 8 seconds left. Not enough time to fumble around here, and he's called it off. He has to run away. And that round looks so good. Esatag gets Bravo, regele meu! Bună! E bună încă una! Haide, încă câte runde trebuie să salveze chat? Thankfully, Krat has a great round with 3 kills, 2 in the câte runde trebuie să salveze chat? Doamne, cum le-a aliniat bărbosul acum pe toate să moară Jeana. Frumos. Numai 4 cum 6, bă! 4 parcă, nu? Frumos save-ul ăsta, regele! Cum mai trebuie 2, mă? Nu mai trebuie 3, n-a salvat nicio rundă până acum, nu? A salvat Hedrick ăsta vreo rundă, n-a salvat. 7-2, and NIP's already used a pair of timeouts. They don't have a whole lot to work with. They're going to want to hold on to that last one as long as possible, but nu mai trebuie 3, ce ai, a salvat o singură rundă. Perfect acum, dacă moare, gata, ești nebun, ce ai. Dacă mor ăștia, Hedrick salvează iar acum. Jucați în ce runda NIP, ca după să nu mai dați nicio șansă lui Hedrick să mai salveze o dată. 3 runde trebuie să salveze, asta e prima, cum mă 3? 3 sau mai multe, zice? Trebuie să mai mult toată acolo, că eu cred că erau 4, dar la 4... Dar acum are zis, la 4 e mult, ești nebun. Dacă mai salvează și runda asta, că runda următoare n-ar avea bani de AWP? Mondial, dar nu te mai băga primul, nu te mai băga! Ce le faci, Hedrick? Moare aici Hedrick. And their time is running thin. Hard part is he's pinned down, and he knows it. He knows that AWP has the angle to keep him from retreating. That would be this would be a beautiful fight for NIP, but this is a lot of time off the clock. There's only 26 seconds. And there's such a rotation up here as well coming in from Ce-a dat Flash singur aici, nu pot să cred. Ready to go. Not the best work from Krat. We've seen him do better. But his teammates, like I said, have rotated up already, and NIP with 15 seconds left N-are cum să mai salveze acum. And they need immediate kills to come in, and Forster isn't allowing that whatsoever. Hedrick, he's stuck 8 seconds left. We need Mamă, dacă era Jimmy, eram Paul, eram conector acum, incredibil. Headshot from Travis, and he's having one hell of a game here. 12-3. It's one of the few rounds NIP's actually been able to put some pressure on de puncte la premii până acum 30. Mamă, dacă era Jimmy, acum era direct în toaletă să moară Jeana de posibil așa ceva. Aoleu. Intra în mașina acum sub banchetă, se băga aici, nebun. 13-1, n-ai panda sau ok. Doamne, NIP. Uite cât de bine a jucat cu Eternal Fire și aici cu Amcal ăștia morți. So this might just be a very quick knockout blow. Put them down to a 0-2 scoreline. There'll be best of 3s from there on in, but they lose one and their major dreams are dead. And right now, it is just death all over the server for the ninjas in pajamas. Icy gets aggressive this time, finds that opening and no. Chat că după meciul ăsta joacă Adames, românul nostru, chat. Oh, Icy, you're just a beast at the moment. You're just chilling here this whole time. No one's able to hunt him down. Nu mai cum salveze nici runda asta, dar tot vreau să vă pistoale, mă, că am încredere, ești nebun în Hedrick. Măcar la pistoale salveze armura. Deși scout. Am impresia că îți dă bonusul ăla că joacă bine și dacă joacă prost. Am făcut poză cu el și să joace prost, zic eu. Am încredere în tine, Black Knight. Frumos cadrul ăsta aici cu nimeni. E frumos cadrul ăsta aici, nimeni pe hartă. Way back. One is that jump off the slide from Rez that Krad picks him out mid-air. Like those kills just don't happen often. 38 seconds left. Last ditch effort into the B bomb site. Rez gets one but traded immediately, putting it all on Esatag. And yeah, just good positioning here from Amcal. That's a 9-2. Anybody who thought coming in today, this is the recovery mission for NIP. Este ăsta cel mai slab line-up pe care l-a avut NIP vreodată? Că nu-mi dau seama. A salvat și Wonderful câteva pe Ancient, da. Dar n-a avut ce să facă, erau numai 3 la 5-uri, de-alea intrau ei, omorau la B, salva. Now that I've got the image right in front of my face, PGL, it all makes sense. Sitting in the back, just
Fără discuții posibil. Bă, atenție că au mai avut line-up-uri și poate și mai slabe decât astea. Maybe we'll get the gen reaction going faster. Apply heat to the skull. Yeah, they look pretty stunned right now. Just to take some surface level analysis. Mamă, NiP 0-2, bă. Shocked, I think, a little bit at how this first half has gone. But they're gonna have to play the last round of this half. Da, a bătut Falcons, da. Yeah, it's not pretty. Păi și am pus să zis că nu era ascultat în echipă și mai bine că a plecat din NiP. Mamă, așa rău a zis să am pus de ei? Las că i-a ascultat Alex ăsta dacă e... Bine adevăr că oricine l-am de la NiP, n-aveam niciun 5 cu 9 toți, 5 cu 8, 5 cu tale. Haven't been able to take control of connector whenever there's been anyone from MCall. A avut line-up slab cu Plopski și A cu Naug și da. Same with Forrester, that's S-tag to go down. So again, basic map control denied. And Krad's hearing footsteps over towards the slide. Băi, așa în pic ar fi bun, adică Setag a avut o perioadă în care era un role player foarte, foarte bun. Se pare că a jucat și niște timp pe la Astralis. Drez ăsta era star player în perioada lui, Config la fel, superstar player. Teoretic au un AWP up and coming, un igl bun, Alex, care n-a făcut să funcționeze echipa aia, dar nu... Nu știu, nu înțeleg nimic. He will fire, sends the flash up. Good flash. In fact, second peek this time on Hetrick. This is deathmatch. I mean, it should come as no surprise, but if you can't make it past Fountain, like, you're going to have a really rough T-side. Jason, how many bomb plants do you think the NIP had in this half? I'm going to go 0. Sau un plant au avut. 2. Mamă, 2 planturi au avut pe Tero pe overpass. Ai de capul meu. Murim în trafic aici la PGL. Deci stai atent, eu v-am zis că stau în cartierul Titan, da? Ieri la ora 4:30 eram în Pipera. La ce oră credeți că am ajuns acasă? Și când zic Pipera mă refer la DRPCIV pe acolo. La zonă. Ăsta care scrieți la 8, exagerați. La 6 mâncava și vreau asta. O oră și 30 de minute am făcut. O oră și 30 de minute în cap, ești nebun, am zis, cred, o oră și 30 de minute. Tough time here, and yeah, you look at the heat maps, and you don't see many NIP players dying anywhere near the bomb sites. It's all around the fountain, all around playground party. Mainly the kills coming in there. They just got cleared out, completely cleared out every single round after round. Mamă, incredibil, adică. So here we go, second half going live. It's going to be NIP switching over to the defense of the CT side. Let's see if they can inflict. I mean, they're going to have to inflict a very similar kind of pain against Amcal's offense. Mă întreabă lumea, de ce faci live de la 5? Ca să nu stau în trafic, nu? All starts with the pistol round. You haven't given yourself enough room to survive a pistol round loss. NIP outside of like config though, like. Dar pe bune mi se pare că nici n-am văzut cu nici n-am văzut să încerci și ea un boost, o dare, dar ți zici că-s mix, oricum cred că-s deja disband, mă, înainte de ăsta. Că ziceau ăștia că vor NIP să facă investiții mari, cred că deja au plecat discuțiile cu alți jucători sau nu știu care e faza. Și ăștia știu deja că se schimbă echipa, ceva, că altfel nu-mi dau seama de ce sunt așa slabi. Atenție runda asta de la NIP. Normal că te întorci cu spatele rez, lol, cumva. Hedrick. 2v2 established at least thanks to those kills from Essetag and Hetrick, but the bomb is now down. Remember, if NIP lose this pistol round, it might be all over. It's just Alex left now with a 1v2, and he'll know the importance of this as the in-game leader. He's going to come back in, but now his position detected. Shot rings out. They can be locked in. I heard that drop too, so this round becomes so difficult with no kid on his back. Alex slips a little closer to the bomb side. Big headshot on Travis. Nickelback just running that clock down, and it's limited time here for Alex that'll cost him. Nickelback just toying with him, and then hits the headshot to kick him on his ass. Yeah, that was well played from Nickelback. Te reprezintă organizația care a semnat email, cred că îl reprezintă ca jucător așa, în general. Adică în cazul în care, nu știu, zic că ăștia NaVi, bă, trebuie să faci asta sau ai clauza asta sau așa, ea l-ajută, știi? E ca și cum ai semnat cu Giovanni Becali. Cam așa cred că înseamnă. E ca și cum mai avea un agent. A zis simplu dată că rosterul de la femei e mai bun decât ăla de la bărbați? A zis simplu că dacă facem 4500 de like-uri, văd ce echipa la care o să joace. Cred că așa merge, mă, n-are cum. Mamă, pe bune, ăsta e gata. Gata, la 5000 de like-uri, vă zic că echipa nouă simplă. It's their last attempt to show us some life. Big shot from Hetrick, but even then, immediately burned away.
Rez will defend connector. Falling into the same trap to a certain degree as a couple players show call just taken out, isolated and alone. Dacă iau nivel runda asta, mă să-mi fac cafea pentru că o să fie un meci lung. Fair play, and now Forrester's going to go on a little bit of a lurk. One kill here would be everything. Here's footsteps. He should have the jump on this fight, and he does. One more, and he's got that as well. Good opening for Forrester. They don't have to end at the B bomb site. But this has caused a massive distraction. As you can see on the minimap, 2 players moving towards A with the bomb. So it's just weakened the defense everywhere. No one in support of Config. Him and Rez are basically playing 1v3. Yeah, Config at the truck as well. Just a P250. They can be pretty potent when in close quarters combat. Oh, he has the distraction set up. There's the first kill. And he's done so much damage out of that second. So maybe Config can clean this up, and he absolutely will. So a little bit of positivity thanks to Config, but there's still 40 seconds to recover this for Forrester. Eu v-am zis, chat, vreți 5.000 de like-uri, nu ai acolo, simplu. You would have to believe. There's a shot here, but that bomb is down towards the truck. Yeah, that's a disgusting sequence from Config. Nice 1v2 at the bomb site. Dar soția nu face cafea. Alexandra este într-un meci în acest moment și de-aia nu mă face ea cafea. 12 bullets in the mag. Și e un aparat de cafea, trebuie să apăs pe un buton atât. Plus că vreau să văd dacă are nevoie și tata de ajutor. Că montează ceva. Ce le faci, Config? Revin, chat, meciul ăsta e lung, calmați-vă un pic. E un meci lung. Yeah, you know, Config will have those rounds, right? When he's given a chance, he's got some incredible mechanics when it comes to his aim, so the pistol's given an opportunity, and Config will prolong life. Look, if you're NIP, you're just like, thank God we got some kind of positive feeling in this game. It's been so long. It has been so long, but it's the little P250 that could. P250 is still like the best gun in terms of pound for pound, best gun in the game. Economic, pound for pound, whatever. Maybe the Zeus is coming back in though. Sure. Zeus has made its return. Gap in that smoke for NIP. Need to be worried about that if that comes back in play later on in this half. Travis, he's pushed through the bottom of connector. He'll join with Forrester. Forrester's out towards short, just gonna run into the connector now. Yeah, but they're clearing some map control. This is really good from MCall. No one challenging from NIP any of these positions, so they've got the center of the map under their control. They can wheel between the bomb sites. Next up is going to be taking control of this front stage of bathrooms. Rez will be the one they have to overcome there first. Will Rez see anything? That is the question. And now he's gone back. Ooh, doesn't round the corner. So far, the answer is no. Rez has not seen anything until this fight. But a lot of them have already got deeper into the bathrooms. He's going to hear steps of Forrester coming in with the Tech 9, and oh, Rez handles that one well. I'm so surprised Amcal didn't just like send a second person to trade with Nickelback. Like again, you're just kind of giving him some 1v1 fights. Rez has handled 3 of them with no real issue whatsoever. But if you send all 3 of them at the get-go, then all of a sudden he's got a situation on his hands. Well, that's much better from the Ninjas in Pajamas. We haven't seen them have a round that comfortable at all yet in this series. So they've broken the money up for Amcal because they went for the force, they went for the investment. And now they're down to $2,000 across the board, so it's Glocks to be seen. Might see a quicker call here for Amcal, just trying to get a bomb plant, but for NIP, this is a chance to stabilize, build some money, get some kills. Breathe. Cal, as you would expect in this kind of round, have gathered all of the forces outside of the B bomb site, and here they come straight through the smoke. S-Attack's about to make some bike. MP9 holding down Mouse 1, his teammates there to clean up, and this B push is stopped. Yeah, annihilated even. All right, NIP's getting a little bit of wind in their sails at the moment. Still quite a ways to go, 6 rounds back. But a couple of clean rounds, a nice overcoming a force buy situation with Config's P250. Got some things to be happy about. Did you see that there was a news article recently that said that ships, these huge shipping container ships, are going to have to maybe put some kites on top of them so that the wind carries them? Okay. I think I've seen that idea before in the ship industry. Just a little supplementary wind energy. Yeah, it's almost like we did that before. Well, Krad doesn't care about the Molotov. He ran right through it. Took about 32 damage. Yeah, Travis is now at the bottom of connectors. Fire is only going to keep him at bay for a few more seconds, but eventually he'll walk on up. And Amcal have got a lot of map control early on. So they've got connector, they've got short water, and they've actually got front bathrooms if they can get past head trick, and that one flash has moved him away. It's kind of what I mentioned. Like, NIP's not the team who wants to like get in your face at your initial stage of map control and push up and be super aggressive. The resistance is going to come a little bit later on
We'll see how Travis can deal with Rez, if he can deal with Rez. 3 players at A for the moment for NIP's defense. The Krieg. Snipers love their scopes. Haven't seen too much of the Krieg yet in 2024. Definitely seen it towards the end of last year. Icy bringing it back into the fray. 40 seconds, still a very slow round here. Amcal will eventually start drifting that bomb down to the B bomb site. This is where they want to finish. And they've got a lurk of Crad, just over towards long. He's got no utility to throw any kind of a fake, which is interesting. But now they can pinch this defense at the B bomb site. Flashbang going to come into Peak Monster. They know Forrester is there, but up short, here comes the hit. Flash, really good flash. Essentai completely blinded by it, forcing the monster. Surely gets picked out by Forrester. Must be a smoke up, and there is. So Essentai survives because of the smoke, spams down, takes Forrester out of it, and there's no time left here for Amcal. So at the start of the second half, we said NIP are going to have to unleash a devastating CT side similar to that of Amcal. And so far, it's been that. Yeah, it has been. And a different style as well, playing further back into the bomb site, trusting in crossfires, trusting in strong fundamental defenses. Rez just playing forward in bathrooms until he gets contact. It's been solid. I'll say Amcal hasn't done anything really to test it quite yet. They've struggled to find some openings on this T side. They haven't been super aggressive in any real way. They've just been content with that first stage of map control and kind of take a plan from there. Yeah, so first timeout used for Amcal. DJ Hill is loving the fact that he can have a say again. He's on his feet. He's loving the fact that he can say something positive to the boys, you know, and you're getting battered like 7-8 rounds in a row in the first half and you take a timeout and there's no kind of response from the players. As a coach, you're just kind of like, well, what am I supposed to, like, come on, somebody wake up, please. You know there's still a lot of work to be done, but yeah, at least there's something you can say, something genuinely positive about to hopefully spur the boys on to get the job done. Yeah, it probably feels like the communication is starting to pick up a little bit. The energy is starting to pick up. The way guys are working together is starting to pick up. So everything on the upswing for NIP for the moment, but that can stop at any moment. With the way this game is played out, because the first half was so bad, they really have no mistakes to give up. Like one more mistake that leads to a round loss is at minimum overtime. Or at most overtime. Doamne, NIP, cea mai bună echipă din lume, mereu am crezut în ei și mi se pare echipa așa cu super mult potențial și cu jucători buni. Doamne, doamne, doamne. Cum? Bă, am zis, bă, că e un meci lung. V-am zis? V-am zis! La 5.000 de like-uri vă zic noua echipă lui Simple Chat. Și vă arăt și pisica pe live. Here in Romania. The RMR is just like, mamă, dar nu mai salvează ăsta deloc, că? Ah, e greu că nu mai are când salveze. Overtime, chat. Overtime să salveze, nu? Brutal exits and some with elation and happiness achieving their dreams. Nu? And for some, it's a 0-1 game. Rez on that corner uses the mereu am crezut în NIP, chat, v-am spus, o echipă cu jucători talentați. Cum adică nu ai echipă lui Simple? 5.000 de like-uri și afli, frate. Vedeți că aveți giveaway-ul la zilnic, mai aveți 2 ore dacă vreți să vă înscrieți chat la perecherea de mănuși și prin Jaguar, $75. Bine? Nu uitați, dacă vă înscrieți la giveaway, banii respectiv vă rămân pe site, adică puteți să deschideți cutii, să vă faceți abăriri la skin-uri, să vă băgați la case battle-uri sau să faceți misiuni acolo cu skin-urile pe site. Primiți un bonus de 75 la logare, aveți linkurile în descriere. Am văzut Nine Pandas cu aia, am văzut. Beautiful work from Rez with a triple kill and 2v4. Yeah, Hetrick going back for this peak, nails it onto Nickelback. 15 seconds left, Forcer sides. Yeah, I'm not going anywhere near that AWP. I'm going to bring this creek back. I bet they wish they could have that round against Config's PT50. Bă, de acum văd că e rolling schedule. This game probably would have been over. Yeah, can we rewind this and just do that over? Give us one more chance. Stați că m-am pus pe mulți, sunt prost rău. Eu acum văd că e rolling schedule. Practic, dacă un meci începe mai devreme, începe următorul, că văd că ăia la Nine Pandas cu ăia s-a terminat repede și meciul următor începe la 18:50. Adică în 2 minute începe Into the Bridge cu Bad Boom sau cine e. No. Da. Yeah, you will. Yeah, still going to be pretty chill over inside of Amcal. You know, you still got a lot of nice. But less chill. Haide, bă, că vreau să văd coiul. Vreau să văd coiul. Just 4 rounds away is NIP. 5 rounds in a row. I wanna see the koi, man.
Come on, you coi! Abia aștept să țipăm împreună cu toții calificarea coi. Could get revenge here. His slide boost coming in. His Forrester up here. Oh, Raz, he's been done on the receiving end of it now. Both sides of the slide. Există vreun jucător? Still a long way to go. Ascultați-mă, chat, planul e simplu. Coi la Major. Coi la Major. Și avem vreun jucător care începe cu AM? Sau are AM în nume? Nu, trebuie să înceapă cu AM. Avem un jucător care începe cu AM. Hedrick, regele. Amanec, regele. Amanec. Punem Amanec, după care folosim, ne trebuie unul care să fie cu RE și punem AMA, după care RE și după care coi. Ce le face Hedrick? Perfect! 20 seconds and the bomb is just coming up from Fountain now. Oh, yeah, good peek with those dual Berettas. Icy was so low, so it's instant death and time, not a lot of space. And it seems like NIP should still be good here. Replays in the start of the bomb site. Crack comes in, but SSI cleans up. I think Amcal's getting real sloppy in terms of dacă ați înțeles, gen, o să fie AM, mare și echipa coi, frate. O să fie craftul românului. Temeți ar fi big coi? Ok. 6 in a row now for NIP. Yeah, it's been a game of the CT side, really. Only the CT side. De ce îți dă voci, bă, că n-a câștigat nicio voce? Stark contrast between the two styles that both these teams are playing with. Op is out in the hands of Icy on the T side, AK-47s as well, and this time they're much more aggressive and assertive in terms of taking control. Just swinging as fast as possible out towards Party. Mamă, câte combinații românesc merg cu echipa coi, incredibil. Wow, câte combinații. Bă, cea, nu vă mai gândiți la astea simple, genime, big coi și de asta. Nu vă mai gândiți la astea simple acum, pentru că posibilitățile sunt nenumărate după update-ul nou de stickere. Putem să creăm aproape orice. Oh, that's given a huge kill now to Amcal. They're up a player, and this time they've got time to play with. This time they've got a full. Nu vă gândiți la astea simple, gen cu echipe deja așa. Trebuie să ne gândim la chestii custom. Oh, Config nearly gets a double out of that. Stick to get the first kill, but the fact he even does damage onto the second has softened up this attack thoroughly. 40 seconds left. Rotation is here, but they're locked out by utility, but that is not going to last forever. And Alex is boosted up in the bank, trying to get a good angle down inside the site. The bomb is the last one coming in too. This is eating a lot of time off the utility, and that's exactly the danger. Yeah, and now Travis in the truck, good peek out. Alex is knocked out towards the back. Ce face Hedrick ăsta, mă, are smoke? That's the target head trick. They are so far removed from this equation, but it's all about the flank and it's detected and Forrester eradicates it. Now Hetrick sends himself into the clutch. A 1v3 total, and now the element of surprise is completely gone. They know he's coming in from bike. They know he's got an AK-47. He's got to deal with so many different positions, and it isn't going to happen. Oh man, NIP. It was always going to be hard to rattle off that many rounds straight to get it close, but this is just 4 chances left to try and get to OT. De ce nu face save la 1 la 3 adevărat? That's a simple round. That's Aoleo. All 5 players on that side of the map from the start. Nestian Mihai. Nestian Mihai, nu Nestian, scuze. Ruben, mersi de follow, vă pup, băieți. La 5.000 de like-uri vă zic unde pleacă Simple, noua echipă. Până atunci, țin totul un secret. Mi-a spus chiar Sasha, Hedrick regele. Hedrick regele. This is still really recoverable for NIP, considering how we've watched this half go. Yeah, there hasn't been enough to really make you think that this is going to be a great T-side. Grab that last round immediately. A început la aia la Bedmoon cu aia, deja 2-0. E bad rău Bedmoon point to the bridge aia. Bedmoon point to the bridge e match de se termină maxim 13-5, maxim. Maxim. For well over a minute.
Cum adică ce minte Jaxi să facă like-uri? Cum adică, frate, eu știu deja ce se întâmplă. Adevărul este aici sau pe HLTV, lol. La 5000 de like-uri, adevărul despre Simple, frate. No fight will ensue, so Rez drops back into connector, letting Hetrick take next contact. Yeah, he was able to get a kill in the previous 2 rounds ago at this angle just by a lackadaisical kind of slide into the gap. Pe Discord după meci, da. To be cautious about that one. Dar de fapt cred că ne uităm la aia, la Bad Boom cu Into the Bridge. Să râdem un pic de UKCS. Până începe coiul. Ei. He's still inside of the bathrooms. This flank from Rez is fantastic. That's worked out for that kill on Forrester. 23 seconds left. Rez is still flanking, this time from long. They're not getting any closer to the bomb site here, Amcal. It doesn't matter anymore. With this flank, they don't have the resources to break into this bomb site. Icy's about to go down. Okay, mamă, ce face Raze ăsta, bă. Travis has nothing to do except fall back. Yeah, they just have to hide here for MIP. Don't give them any chances. Don't give them a bomb plant. And while they try to, Config cleans up, denies even the mercy of a plant, so no extra money for Amcal. This is definitely not going to be easy to close for Amcal. This one has overtime written all over it. Yeah, it actually, I mean, despite, it's crazy to say that at 12-9, but it does kind of feel that way, just because Amcal haven't had any super consistent success whatsoever. And the way they're playing it, it feels like NIP's starting to get a grasp of it. An early flank, they've cleared out B 2 rounds dau like dacă la 5000 de like-uri ne arăți Floricelul, vă arăt pisica. Pressure on that side of the map, so NIP's starting to piece together how Amcal is running this T side. And they're in danger of it just falling flat from here on out. But hey, look, they go for Mac 10s. This time it'll be a B rush. Good luck. Yeah, B rush. Sometimes speed can be the knockout punch if accurate enough. Estetag and Alex, though, stop that B push from happening. That's not really a B rush. Asta e bonus, bai. 2 people to their death. Yeah, it's just like, yeah, some of you may die. That's a sacrifice I'm willing to take. So, or rather, Mick is now Alex holds outside of Monster. Rifle pinned on the position of Crad, who thinks better of pushing through that smoke. Is probably ce fac ăștia, mă, ia ce boost clasic. That's so weird. It's like 2 people just said, I'm good. I don't want to go This anymore. is like what happens when you call Russian matchmaking. Like we were friends, you know? And like, uite, l-a văzut pe ăla. Mac 10. Like, you got to get 3 headshots at this distance. Yeah, and they're just staying out of position here too, so Estetag is not in danger of being taken out by the Mac 10, and even if he does get dinked by it, he'll have enough time to react and get his rifle into position, but still... Mamă, vezi că o să le ia runda acum, dacă l-o câștiga Crad duelul ăsta, se juca. Crad to burst through Monster has not paid off. He did not get that kill on Alex, but okay. Icy's just killed his own teammate. He said, my bad, it's all good. Yep, sorry about that one. Yeah. It's not like we're gonna win the round anyway. This round is gonna just kind of trickle away. Yeah. 3v1, and again, these are the losses I'm talking about. NIP, with all the money they have, they can sustain these. Când schimb data la HUD-ul de la începutul live-ului, ce? No chance for Icy to do anything at all, and 20 seconds left on the clock. So he's hoping someone wanders into his crosshair, but there's no point for NIP to move. So we're looking at 12-10. Icy will melt away. Cam cu 2023. Când o să fie Vlad de treabă. This is the 0-1 game. So both of these teams have lost their opening best of ones. Whoever loses this goes to the 0-2 bracket. They'll have to play a best of 3 from there on in to survive in the competition. The winner of this will go 1-1 and have another B01. And I mean, just to give it even more context of the game itself, this was a 10-2 half in the favor of Amcal to start this off. They won the second half pistol round, and NIP's just clawed it all the way back. And ugly T-sides today for both squads. Not a whole lot of production whatsoever. But all they gotta do is win one. Is win one more round. It was 12-8. 2 more chances. Very KGT side from Amcal. They're not too confident taking. Bă, da, acum fără mișto, a întrebat George, nu i-ați răspuns. Și după aia i-ați răspuns toți dată și i-ați dat time-out. Ești bun. A întrebat omul că, na, puteai să răspundeți, na. Există un site în care pui un cuvânt și îți afișează ce stickere să folosești și să craftezi cuvântul respectiv dacă te interesează. Ok. And that's towards long bathrooms right now. He's got a different position. He's just a little further back, closer to the site. Paired up with the AWP as well at the end of bathroom. So this setup can be very, very powerful. Oricum e bun și craftul lui Bătână cu
Curagadog, bun. Hedrick regele. Atenție, Hedrick regele. Mamă, că există o șansă să nu mai fie, să nu fie... Mamă, există o variație în care Hedrick dacă face carry și la un moment dat salvează, ar putea să-mi iasă și... Wow! Just like a little bit of flash. Yeah, it just got neutralized straight up. So yeah, good kill from Icy, but that's in garbage time. It don't matter at all. Alex cleans him up, and all of a sudden NIP 11 Asta a luat de bine? Pare rău, Georgic. Mai fi supărat. Mai fi ancordat, patron. Yeah, the one where you have to close it. Suntem live aici de 6 ore, ești de bun la cap. Nu mai fi ancordat. There's a lot of pressure, but this is the flash gets it. Yeah, you're right. Just behind the bin a little bit. And that just cost them what probably would have been a kill on head trick. Now, there will still have been the issue of res, but if you get one kill, maybe you can trade out res and you have a bit more space to play with in the round, but that's the detail of one missed piece of utility and what it can do for you. And now you're placing that prospect of NIP having all this momentum. MCall are the ones who are a little bit distraught due to just a kind of flat T side that's gotten them nothing. They can't be too pleased about it, but NIP is loving this. Like, you have the momentum in terms of rounds won. Cât e la 5-0 la Bad Boom? Ok. Ce joacă, bă, și balcanici, bă, să mor eu. Rezi, seamănă cu Sami? Just hoping they can get through this one with a W. And currently at this point, they do not have the weapons. They are less favored due to momentum being on the NIP side. Also the fact they just have worse guns. It looks like overtime is going to be the key here. Forrester. Uite ce scrie David acolo. Ai cu 5.000 de like-uri chat. Ai cu 5.000 de like-uri chat. But they haven't really shown us any quick burst rounds. Maybe they can come in with a crashing finish here in this one. S-Type eats a little bit of that grenade. The shrapnel tasted a little bit bitter. Well, unlike all the other rounds that we've seen played outside of a MAC-10 questionable. Eram acum pe spate dacă dai save la 1v3 ăla. Păi cât am mai dat vreun save cât am fost eu absent? N-am mai dat, nu? Are un save, mă, oricum mai trebuie 2. E greu, mă, ce ai? E greu. Oh. Mamă, 1 viață. Will that cost them? Esitai eventually goes down, but there's not enough kills yet for Amcal. Eventually, they'll come into action. They'll come in with a couple of them. But NIP still have the player advantage and are looking for overtime on this retake. If NIP lose this round, they're down 0-2 on the EU RMR day 1. Then you get this bomb planted. I don't know what he's waiting for. Nade comes in. He's looking for a flank. Gotta get the bomb down. Yeah, the Molotovs are about to expire. That's going to put a lot of pressure on Nickelback with 32 HP to hold off any kind of a retake. Another fake. And smoke is faded now, so Icy can't change his position. And NIP are just applying a little bit of pressure at this point. They're wondering what's happening. A golden ticket to get back in this. They know the player has to be still inside of the site, so Rez takes him out, and Nickelback is down, and we have got overtime. NIP. Mereu am crezut în această echipă NIP. Mereu am crezut în această echipă NIP. Mereu am crezut în această echipă NIP. Mereu. Și știți cine e prima rundă din overtime acum? Amcal. Dar cum stai cu Hanorak peste tricoul ăla? Nu-i bine, Amcal. Icy looked nervous right there. He did not have ice water in his veins whatsoever. I mean, it's kind of fair play because we can see everything, whereas they can't. He's obviously worried about a flank down towards blue door, but I mean, 2-on-3 at a certain point, you just have to plant the bomb and hope for your teammate can't really cover you regardless. Yeah, but you're actually putting yourself in a worse position if you don't go for Ce bărai de NIP. and get that bomb planted. That was a long for them to play before the retake came in. Unfortunately for Amcal, they're gonna have to start overtime on the T side. Da. Dar Hedrick ăsta trebuie să dea drumul la brațe 14 cu 15 momentan. Face și Hedrick ăsta un highlight să ia puncte măcar, mamă, dacă bat acum NIP și joacă bine și Hedrick ăsta, iau niște puncte pe ei. Hai că sunt bine, dacă bate aici, după bate NaVi, iau puncte de acolo. Falcons poate face minunea. G2, cred că bat G2. Au, se țină în fire G2, e greu. Ai. Him and Nickelback were wrecking that CT side for a while. They'll be hoping and praying, waiting for that moment they can get back to it. Oricum știți că iau echipă, runda asta o iau Amcal, nu? N-au putut să închidă meciul, dar iau ei runda asta. Sper că știți.
in behind the smoke when multiple players have tested him. He handles it with ease. He's been playing this part of the map like forever. It feels like he has to know every trick that's Jackson, been Jax used 15 ever. pe footshop. Bă, nu o să mai fie 15% reducere, Alexandru, dar am 10% peste reduse, peste produsele reduse, care e mai bun decât ăla, știi, că era 15%, dar dacă produsele nu erau reduse. Adică ăsta de 10 peste reducere mi se pare mai bun. Că te bagi la reducere acolo și gen îți găsești ceva redus și îți mai pui reducere. Că-s vreo 4.000 de produse reduse pe site. It's a long way to go for Rez, but Headtrick sends a bullet whizzing into the site. Once again, AMCAL have to pick that bomb up, put it down. This time there's a commitment to the plant. This time they'll learn from their mistakes and retake its utility available for NIP. Smoke up towards heaven. He might be able to work his way around that though, so it might not be perfect coverage. Utility coming out, jump spot. There's Rez with one. Now it's on Headtrick. Headtrick has a chance for this 1v1 with the ult, but now that Travis knows exactly where he is, he can choose his peak and he mereu se întâmplă așa, mereu. E legea nescrisă a counterului. E legea nescrisă a counterului, ești nebun. V-am zis, mereu se întâmplă așa, frate, mereu. Mereu, o echipă are 10-2, pierde, face over, adică nu închide meciul, face overtime. După ce fac mare choke și iau primul din overtime. Great, this would have been really useful like 2-3 rounds maybe ago. against the P250. Yeah, anything really. Well, there we go. We said that it was going to be worth its weight in gold, winning a round on the T side in overtime. AMCAL have done that, so now they've got a great chance to close this again. Interesting as well. Rez pushes down the stairs. Oh, hang on, Crad. It's going to be a timing fight. Crad looks the right way at the right time, and they swing, but it doesn't matter for Crad. He still goes down. Now Rez inside a connector. Mo's down 2, starts to run out of ammo, and Icy penetrates him with the AWP. So there's initial skirmishes. Hai, chat, ne vedem la 21-21. And they're now up 4-2. We didn't see much of that aggression in regulation. I was going to mention Config made that push once, maybe twice in the second half, but he wasn't really successful with it. So the fact that Rez comes over and gets the job done, that's pretty wild. Config couldn't handle the drop. Yeah, Neko back. That's crazy. And then he disappears. He's gone. 7-0 BB, ok. Sunt, mamă, dar slab rău into the bridge aia să mor. Slab rău de tot. Bine că a plecat Vol de la ei. It's been heard. You can already see on the minimap hashtag rotating over to the B bomb site. Alex is going to start pushing behind, mindful that could have been just a trick, a ghost footstep to speak of. They're fully clearing this, and then once they realize, okay, we don't see him moving towards the bomb site, now they can send players down to get him, and Alex has just seen enough of him. He knows Nickelback's is short, he's just tracking him, he's got this Buen trabajo. Bueno trabajo. Being picked up for NIP allows him to have a comfortable finish. Yeah, Rez is playing really am zis, mă, la 5.000 de like-uri nu ai follow simple, e simplu. Cred că mersi de follow. Bă, băi. He's been great. 22 kills for Rez. Whether it's in bathrooms with multi-kills, down the stairs with multi-kills. Haide, Hedrick, dă-și drumul la brațe, te rog. Ai făcut 2-3 fraguri. Haide, Nip, lasă și runda asta și prima din overtime. Let's go. This is the kind of performance to remind you about the impact Rez can get you. Haide. We got to see NIP towards the end of last year. Ce caută Bobo Spider-ul la Alex, la Nip? E un gâlă de la Movistar, de ce se suferă la Alex? Gâlii sunt, după cum știm, foarte importanți. Wow, ce noroc! Losing his life. We've seen Rez use this stone before. Mamă, nice He try. got one kill from it previous. He does the same here, Nice but try. a dink landed too. So tot e avantaj pentru AMCAL, dar but information of 3 players starting over that. Hedrick's really lucky to be alive. Oh, Hedrick, regele. Nu am bilet, am pus la fantasy pe ăștia. Am fantasy. Și sunt pe locul 6.000 din 18.000, eu încă sper. Yeah, that's great from Hedrick. Showing what they've got. NIP starting to warm up mechanically across the board. Now we're seeing some stylish moments out of them. And a minute left as AMCAL starts. Frumos, Hedrick, ai trecut pe plus asta, zic regele meu mic. That's the scary thing when we switch sides in this overtime is this is not. Mamă, are de 94 rez, zici, bun, bine rău de tot. Going to be some flat NIP. Now they've got some energy. Now they've got good momentum. It's going to be an entirely different beast when they get back on offense. Flash lands right in front of Forrester, and because he was forcing sort of the panic, he starts spraying, confirms that they're coming through Monster now in the final 35 seconds. Full rotation for NIP at the ready. They've even got Config coming down through Connector. Doesn't look like it's going to be needed though, as Icy is the last remaining member
Eu nu pot să cred că i-au întors nici pe ăștia. He's been detected. Config will be the player to knock out that final blow, 14-13. NIP played that situation so well too. Passive behind the bomb site, passive over towards graffiti, forced them in a man disadvantage situation. Faci la Fantasy League, gata să ne concurăm noi între noi, ar fi mai rău de tot. Hai să mai fac lumea, că momentan n-am întrebat de Fantasy și erau 10 persoane care au participat. O să fie mai mulți care o să aibă echipă și o să joace sau ceva, da, facem dacă. Facem ceva frumos, dar așa. Nu mai sunt la curent ce se întâmplă cu CS în ultima perioadă, am văzut că poți prinde sticker unde vrei tu. Da, poți să-l selectezi dimensiunea, să-l întorci, să faci ce vrei, da, poți să-l așezi unde vrei stickerul. Cum trebuia de la început, îți dai seama, na. Tactical timeout being used up in overtime, you'll get another one to use. Să-l pui unde vrei. And remember, AMCAL did win a T-side round, so we know how good they were on the CT side, but you just pointed out the fact that NIP will be a different beast. Nu dimensiunea, nu merge dimensiunea? Shift to the T side where they only managed 2 rounds. Și acum să moară toți, să salveze Hedrick ăsta o rundă și pe care să le ia nipă următoarele. Bă, dar nu pot să cred că eu am pus să salveze Hedrick ăsta niște runde și n-a salvat o rundă, bă, să moare dacă e posibil așa ceva. Da, noua echipa lui Simple este Balcanberg, chat. Balcanberg. Și acum că am trecut peste acest lucru la 6.000 de like-uri vine Tonia pe live. Icy's got a kill. Yep, Hedrick gone, shut out, eyes closed. NIP have to play this in a Am ținut ascuns, da, s-au făcut niște investiții puternice și a reușit să-l semnăm. Sursa, eu ești nebun. He's been detected towards long and makes the right move not to stay on that angle and stay with that fight. Doesn't want to allow it to be drawn back into a 4v4. La 6.000 de like-uri Tonia, la 7.000 Vladi. Pushed all the way through connector. He's climbing the ladder. It's a risky play here, but is he going to make it work? Oh, up the ladder he goes. Bun. That's an interesting move. Frumos, e cum nu te bași tu cu AWP-ul peste. Sursa părul lui Cabral, da. Acea publicație celebră numită părul lui Cabral. Unde poți fac fantasy pentru cupa B pe hârtă, bă, dar nu merge încă. Let AMCAL start guessing again. 47 seconds left in the round. Alex is going to clear connector. I'll walk on up with a bomb towards A instead. I like this reaction from Nickelback as well because there was such a massive bodies and the bomb spotted way back above the ladder pushes out towards long. Nu cred că e pierdut neapărat meciul, sincer. There's a low percentage chance someone comes long this late in the round just due to how big overpass is, so he's kind of in a checkmate position. And Krat has spotted them coming out through banana now too, so he's got eyes on the attack. 23 seconds and they know NIP are going to have to make a play into this bomb site really soon, so they're dragging the remaining pieces of utility on over, and that's the bomb going down. Config is eradicated, and remember Nickelback, you pointed out his positioning. Look at him again. Mamă, ce le faci, Rez? He considers it. He goes around the corner. 9 seconds left. Ce le faci, Rez? Stop it from happening, but the bomb will still go down. Travis into the clutch. Văzut în spatele lui, e gata. Inside of the smoke, he passes Alex and gets out towards the stairway again, but this is a great crossfire, and that is going to walk in the round. 15 Rez. Map point after pulling Frumos, all Rez. the way back. Hai zic, așa da, frate, așa da. Am știut mereu că bat nip, mă, meciul ăsta, ce ai? Am știut mereu că bat nip. Mamă, e 9-0 la aia și sunt 0 pe Miraj, vai de capul meu, are misuta 1 cu 3 cu 9. Vai. That was an interesting move. I'm going to say interesting from Icy, and fantastic Eu mor Siren. to go back to the long angle. Nickelback thought he had it all locked in. I thought he had it all locked in. Oricum e overtime, nu vă bucurați să termină meciul ăsta, stați liniștiți. Audio back is guy. He's back. Just breathe a deep sigh of relief. Well, we got that rise performance we were asking for at the start of the map, didn't we? We did. It is looking like Oakland. You're correct. 26 kills. 10-0. Cum mă că erau 2-3? Incredibil așa ceva. Be difficult. Not if you get 4 kills. That would be 30. I can add. I can do it. Audio back is guy. A very calm round, all things considered. MCall not putting that aggression. Chat, v-am zis, dacă vreți 6.000 de like-uri, vine Tonia pe live interviu exclusiv. Dat în CSP. Bă, mai au utilități nip, ăștia mai au 2 smoke-uri și un molotov. Hedrick at long, he's with Rez. Hedrick further back. Rez making space, taking space, looking into the bathrooms, seeing that it's clear. And so NIP, with every step, get closer to that A bomb site.
Crad, I believe, has just detected one of the Alon players. He's now jumping, spotting middle. Will time his utility into the bathrooms. The final 30-second mark of the round. But here comes this execute for the ninjas in pajamas. Nu-i deranjează molotovul ăsta, caut timp. Going 0 and 2. So unlikely at the start going into the second half, but they have stuck in this game. They've brought it back, but it's not going to be close just yet. Great shots inside of the site. Hetrick and Essetite move forward in the final 10 seconds, and now suddenly a time to plant the bomb, but it's denied. Coming right up with that move, it's Forster that denies the bomb plant, and it won't be the Cinderella end to this story. Instead, it looks like overtime could be reopened. Am impresia că i-am văzut pe cei de la Eternal. Probabil. N-aș fi expus. Oh, Estai could not slide into that angle fast Doamne. Really trying to find the angle that would protect him, and it just wasn't there. NIP with a late execute and meet way too much resistance. Talking things over. DJL looks sick. Just sitting at the back. Look, these are not necessarily the fun games. S-a băgat ăla din bază așa acolo, era greu. Best ones have you on the edge of your seat. Especially in MR12. But we've got that old regular scoreline now. MR15 first to 16 once again here. If we go to 15-15, overtime begins again. Haide mă, nip, mă. Hai că dacă bat nip acum e bine rău, iau puncte și pe Hedrick. Aia nu-mi iese rolul ăla, nu-mi iese boosterul, dar hai că e bine. A făcut și fragul cu AWP-ul Hedrick. Hai runda asta, nip, hai că după vă bat ăștia dacă nu las pe asta. Joacă vă românați, da, Coi joacă acum cu 3 de max. După, e pe stream-ul ăsta meciul următor. Joacă Adames și după care joacă și NaVi. Crappy timing for Config. I was gonna say you can see how NIP is so cautious to start these rounds with how they got destroyed during regulation, with pushed up aggression, with CTs in your face, challenging you for every bit of map control. They're not even really trying to like move forward past Fountain until the 1 minute mark, because they're waiting for that aggression to come to fruition before they make any plays. Bună, e bună! E bună asta, e bună asta. If you encounter too much resistance, it's nu mai utilități ăștia, ăștia au utilități. A, dar mai e și la în Heaven, nu? A, nu e bine. Really strong at Sandbags. Such a good B setup here to deal with this attack. This looks like another overtime. Flash goes out for Travis. Forster set up for it, swings on out. It's actually Travis that gets the most of the work done here. 3 kills, that's the bomb. Salvează și tu măcar pentru statistici. Salvează Hedrick, știu că e overtime. Salvează, te rog eu, du-te și salvează, ai. Fă-ți nervi și salvează. Salvează Hedrick, salvează. Save. Regele! Regele, mare save! Haide mă, încă una! Ulu! Bravo, băi, Rege! A salvat ce? N-a salvat, n-a murit. Bună, e bună! Ce primești toate punctele? Nimic, bineînțeles. Frumos! Bună rău, ce ai? Bună rău, nu mai suferiți! 11-0 în partea cealaltă? Bună rău de tot, nu mai suferiți! Bună rău de tot, ce ai? Bună rău de tot! Mamă, dacă era și să-i vorba de la 1 la 3 atunci, dar încearcă el runde de-astea, se bagă el la... Mamă, ce nervi îmi face. But we're not seeing like the extremities lurk super effectively. Icy's going to get an opening kill with the op. Hetrick under the boost, but I think it's probably being communicated that's a possibility. And he's through short. You can see them addressing that now. Utility's going to go in, force Hetrick away from that angle. And now, timing for Travis. Get your gun back out. Alex and Config with 2 kills in that B bomb site. And this is now looking very good for NIP. That's the mistake they needed. Travis just gave it right to him. Icy over the edge of the smoke. Config sees the flashbang coming. You got to know it's an op up there. Yeah, surely, but Config is so confident. Mamă, ce le faci Config, mâncați. Hai, Hedrick, omoară și 2 runda asta. Only Config would have that kind of. Nu face nimic Hedrick, Jaxy, regele. Bă, un save trebuie să mai facă, ești nebun. Un save. Mamă, dacă mai faci un save, e regele Hedrick să mor. Te pop, Samurai, mersi de follow. Mersi frumos chat pentru 5.000 de like-uri. La 6.000 vine Tonia pe live. There's one Molotov on Hetrick. If that comes over to Sandbags, round's pretty much over. Smoke comes in, blocks out Crad. Now,
he can push the smoke, especially with that kill. They're all distracted. Oh, Crag gets a lineup. Mraz and Headtrick looking towards heaven. And that is a hellish round for NIP to have to suffer. Nip dogs again. Oh my goodness. 3v2. They hit the pause button. Dați un pic chat. So good. Until that moment. Until that moment. Bă, dar de ce n-am dat follow aici? Ca să ne apară acolo în stânga, ești nebun. Dăm follow și aici, să ne apară aici. Chat, hai să vedem dacă e 13-0 aici. Bine, și ne întoarcem înapoi la meci. God, he was strafing back behind the box and he still landed that headshot. My God. Yeah, this has been one hell of a game. We'll see if BetBoom can get the clean. Hai să vedem dacă e 13-0, bine? It's home safe. It's a good call though from into the breach. Nice A execution. No one really home to defend it. Chiron deep in CT spawn, but there is a rotation from Zorte looking to be combative from the steps position. And here we go. There's the first couple of kills now for into the breach. Okay. That should be a locked in round. They're not going to get 13-0'd at the very least. Yeah, that's something you want to avoid at all costs. I was worried they were swinging against the dualies. You never know what can happen. Nafany tries vă bate joc, bă, vă bate joc. Surprise them, but gets absolutely called out on that one. So, 2 versus. Revenim la meciul superior, ești nebun. Revenim la meciul superior. A fost frumos. Oricum e comeback și acolo, stați liniștiți. Iar a murit Hedrick ăsta, băi. Frate, băi, dar nu ai salvat și tu o rundă, Hedrick, să moară Jana. Forster throws out a little bit of spam, brings him down low, and Travis completes it from Monster. Dude, and this was the story of the first half too, right? Was how many kills were the side of Amkel getting through these smokes. NIP weren't able to get into the rounds because they were just losing players through smoke spams. Yeah, it's already happened. 5-on-3 with a minute and 20 seconds of the clock when S-Tag goes down. Ce prea de down follow-ul conflictat. De ce Aimer era? Bă, el a fost Aimer și în continuare a rămas Aimer, dar în realitate cum ar veni, gen, s-a luat la bătaie cu ea pe acolo. A dat la sac cum ar veni, da? Takes out any opportunity for NIP. It looked like they had a bit of breath left in. Mamă, uite ce bani au, bă. De fapt mai cumpăr o dată. As all these smokes go down, he just pushes up. He's like, I know where both players are. Let me cut off their fallback. They have no option. We can now park 3 players at the B. Dacă iau Nib runda asta e mare minune, ești nebun. Da, am intrat la bedbom, e 12-1 din păcate, nu. Ne-am uitat să vedem dacă e 13-0 acolo, dar n-a fost să fie. Mamă, dar așa slab intru de bridge, e incredibil de la sferturi de finală la Major. Să-i tăvălească toți. Oh, it does, but not enough damage to bring him down, and that gives away the position of Rise. Now Alex detected, and multiple targets swing into his cross. Mamă, dar așa, bă, au fost în sferturi de finală, voi realizați? Into the breach au fost sferturi de finală și acum îi tăvălesc toți. Oh my god, that nade, that brings him down to 5 HP. I know. Păi da, povestea config e că s-a luat la înjurat ăla și i-a dat config o bucată sau ceva de genul și l-a spart la cu bătaia după, l-a prins și l-a bătut rău. Așa am înțeles că e. Well, okay, NIP. This is going to be a tough pill to swallow if you lose this game now and go down 0-2 after having two chances. Nu mai e volt regele, pe bune. Yeah, that's the thing. You can't even like complain. You're like, ce Cypher, că Cypher l-a dat afară de la bleed, ești nebun. Grenade lands. Wow, uite și eu. He's having an awful time taking control of this part of the map. Yeah, they're just obliterating him. Rez jumping up on the slide. Not seeing too much, and Crad is around this corner, just waiting. And no one's going to come and fight him. Rez instead detects. Da, ce încredere are și Crad ăsta. 13-1? Nu pot să cred, m-am ieșit, am crezut că mai au și ea runde. Doamne, doamne. Doamne, incredibil. 13-1, realizați că acolo s-au terminat, deci pe stream-ul ăla, chat, în condițiile în care au fost pauză între meciuri, s-au terminat 2 meciuri și aici nu s-a terminat. Nu știu dacă înțelegeți. De cât v-am zis că se termină meciul ăsta? V-am zis 21-21, deci mai stați liniștiți că nu se termină așa. Ia vedeți. Runda asta. Da, s-au prins ăștia unde atacă și nu cred că schimbă. Icy devastated him when he played for the dice box, and that's exactly what's going to happen again here. Rez is gone. NIP lose the player advantage. They charge into the site. Amcal looking to go ahead to map pointer. Now a player up thanks to that kill, and that shot from Icy certainly confirms it. Essetag runs right through the smoke. Se bat Amcal acum totuși. Up to map point.
they're about to be the team that goes 1-1 and send NIP S-ar down to putea să bată. bracket. Oh, let's see what they can do. They got to switch over to the T side now, Poate and să that's ieși been tranzia de la Sigura și să dai să zic fight bă. 4 chances in regulation to close out the map. MCall Nu știu, dar așa rău. Yeah, exactly. They have so many opportunities to do it, and they showed us that they are capable of winning some rounds on the T side. We've seen it in their overtime. But they've got to feel like this is their best chance now. Oh, for sure. De ce mă întrebați dacă am cal? What a big performance out of the majority of the team here too. Forrester 24 kills, Travis up there on 24, Icy 23, 22 for Nickelback. You know, we're seeing a really solid team număr effort Jaxi across pentru the un board here edit. from AMCAL. Numărul regelui. Big win for them in the RMRs. This looks like it'll end up being that B split again eventually. Look at Rez. They have to deal with Rez though, and he's been good. He's been real good, and he's going to deliver again. Another double kill. Icy doesn't turn, and Forrester now. He's the last one remaining. So sick from Rez to be able to get away with a double. Now Forrester's under pressure because NIP are pushing them. They're taking their foot and putting it deep onto the gas pedal, trying to get zici că ne uităm la replay-uri să apară Jana. Zici că zici că la replay avem sunet în joc și avem muzică. For Rez on the double stays alive. He's now up to 30. Wondering if he could hit that mark, and he has done that. So this doesn't look like the round that is going to be the closer for AMCAL. No, not at all. And they're a little bit spread across the map as well. You have Crad. They're going to need him eventually. He's just kind of lurking towards Fountain, seeing if there's anyone to catch to push that's pushing up. So a timing where Forrester and Nickelback got to go for some cheese plays, and they will net a kill off of it. Good boost up. Alex goes down, and they clawed a little bit closer. Yeah, they're making a little Swiss cheese play, putting holes in the defense. And that's the tie getting set up with some utility. Once again, man, I would love a stat at the end of this game to see how much damage Esatag has sustained from grenades. Has taken from grenades. Yeah, he's down to 43 health again. Yeah, he's been wrecked in that position. The nice thing is they've put a lot of pressure on the B bomb site. So they've created a window here towards A where it's just head trick. Deep angle with the op though, and he's got the first. Oh, but he's burning. He's forced into the open again. He has to roll the dice twice. Is Nickelback gone? And change of position here for Hetrick out alongside. 10 seconds to his death. Forrester will run. 18-16. NIP with a strong start and a strong finish to this round. They're not dead yet. Ce vrei să te joacă 2 ore jumate, vei stai și la o țigară. His name so many times when he's pushed up. This time in stairs, he did it one previously in overtime as well. Another double kill for him to open up the round. He's just been such a rock towards the A bomb site, towards bathrooms, towards the middle of the map. Wherever he's gone, you're paying the res tax at the moment if you're AMCAL. And it's expensive, man. Yeah. Swedish tax, it's no joke. No joke at all. 2 players if you want to clear him out. That's the toll. 18-16, 2 more chances remaining for AMCAL. Yeah. Look at this. The reaction for Icy. Sure, you're scoped in with the AWP. It's hard to just spin with a AWP, but no reaction. The opening's obviously not great, but it's not a terrible round from AMCAL whatsoever. In a 3v5, they pulled some defense away from the A bomb site. N-a făcut save-uri în mod, dar mai făcut save-uri. Ideea e că acum n-are cum să mai facă save Pedrick, sincer, adică... Era mai marfă cu muzică, oricum, ești de bun. Mult mai marfă cu muzică. Flashbangs left inside the A bomb site for support if the defense has to retreat. Ok, bun molotovul lui Hedrick. Bun. Echipa profesionistă tier 1, frate. Nu știu să dau nici combo de molotove. Echipa profesionistă, ce aveți? Ești nebun. Gonna need more of that to remove the tank himself as he pushes forward, takes control outside bathrooms. Arata molotovul. You mentioned how many chances AMCAL have. Ia lăsat țigara la băiat și a venit This is their 6th chance they've had to win this map. And NIP are now just fighting for overtime. They can't win from this position. They have to go to OT again. And that shot is going to take AMCAL 1 step closer to putting NIP down in the 0-2 bracket on day 1 of the EU RMR. You still got to break in, and NIP is going to have an early spot. They've pushed and taken over short sewers. This is a good angle for Esatag to gather early information, but it's not the most comfortable position to fight from. Yeah, I was going to say the same thing. This is almost like a deceptive angle where you feel like you're in such a strong position, but this will get hard cleared. A fost 2 molotove. Al doilea asta lui Rez a fost pentru playground, cred. Primul al lui era pentru... Zi. Pentru altă poziție. Pentru scări, adică gen. NIP has plenty of time to rotate and shift over. Look at all the utility barging in. Like, what are you supposed to do? You can't get out if you're AMCAL. Yeah, reinforcements are here. 25 seconds, such a limited time to make their final burst on this B bomb site.
NIP looking for 17, and that flank through the connector is spotted. It is removed by Esatag, and there was no steps being taken to put that bomb down. 12 seconds left in this round. Bomb loose on the ground now as well, so this round is going nowhere. Icy is stuck, having to fight, and all of his teammates are gone. So 18-17, overtime again. Certainly looks like it. It's raining, man. Bă, sincer, există o șansă mare. Ce meci începe pe celălalt stream? Presence, and NIP started pushing short constantly towards the end of regulation because they were just like, all right, no one's here. Ce aveți, mă, începe phase în partea elaltă. We'll just take control of this, and if you ever want to come back, it's going to be a battle each and every step. Ce mă, phase cu Falcon să încep în 10 minute acolo, să moară Jana. Se termină aici și ne uităm la aia. La phase cu Falcons. I mean, this would be the most classic Counter-Strike way of closing after such a long, hard-fought battle to win on this kind of round. Boost being set up, Nickelback getting into position. It's going to be forced to climb to the top of his head. V-am scris 21-21, erați râs. Credeți că am zis așa la mișto? Am vorbit cu ei de la început, așa e făcut să fie, frate. Bine, ne uităm dacă se termină, corect. Dacă se termină, dacă, corect, aveți dreptate. Aveți dreptate, băi, frate, stați liniștiți. Nu vă impacientați. Come out again, S-Tag takes the brunt of the damage. Config with a little bit of spam back based on the trajectory. Blood. So under a minute left. Chat, mai aveți... Bă, cred că mai super puțin și începe giveaway-ul ăla. Ia. Chat, giveaway-ul zilnic mai are 38 de minute dacă vreți să participați. Mănușile alea cu Injegor. E un giveaway privat cu o pereche de monede $76. Linkul este în descriere și în 30 de minute expiră, dacă vreți să vă înscrieți, să știți. Oh, doar 2 aici, nu, sunt 4, nevermind. It's super strong here for NIP to force another overtime. Alex has got a double despite being blinded, and Amcar on their 7th attempt do not break through. They do not break NIP, and this game keeps going. We've got another overtime. They don't even get close. These just like this just execute style. NIP is loving it. They're living the dream at the moment. Rez is going to find a kill, and Icy doesn't even have time even if he wanted to try and plant, so he'll just survive. 18-18, another overtime on the cards. This game is one hell of a best of one. Feels like we're getting into best of 3 territory at this point. I mean, this can go on indefinitely if the T sides can't find ways to be impactful. Like after all this time, the offensive sides of this for both squads have not found ways to actually break through the defense they're being presented with. You know eventually it will happen. Like there will be a mistake that happens or a great call suddenly comes through, but it's just a question of when, and right now we're not seeing any signs that that's going to be anytime soon. Am zis voi chat, voi care e schema. Definitely the name of the game at the moment. And NIP will be fortunate enough to find themselves on that CT side. V-am scris care e schema, da? Rez goes for the peek down connector. He's forced away by the fire. Icy, look at this. This is confident. He's got some control inside of the site. Rez, oh my God, Crad. What a shot. All right, now it's about capitalizing. Now it's about taking advantage of the shot that Crad just delivered for you. Oh, Hetrick, missed shot. Throws the smoke out instead for some extra cover. Buys him some safety inside of the toilets. Crad is just sending bullets through the wispy nature of that smoke. Hetrick turns back. Good kill on Nickelback. Wild play for the team. Hetrick actually sustained damage there, so they know that they got the tag. They know that he's got into the smoke, but it's a question of whether or not they're able to deal with him. Important shot to come out by Hetrick before he's impaled Bravo, by Hedrick. That's actually an awesome play from Hetrick to be able to get a double out of that as well and hunt down Hetrick. Or hunt down that last player before he goes down to Icy. Eu am scris 21-21 meciul ăsta, dar voi a zis că trolez. It's not too bad here, considering how tough the T side is being. Finding yourself in a 3v3 situation, you're going to have to believe there's an opportunity here with 30 seconds left and the final maneuver towards the B bomb site. Well, NIP starting to go hunting now. Config is pushing up Banana. You can see Alex falling back from the A bomb site. It's S-Tag alone at the B site for the moment. Yeah, and unless... He's playing real deep. Yeah, unless Esatag shuts down this attack first, they're going to have to play retake here, it looks like, because they're not going to make the rotate in time. Cum o Grubii apare că joacă de pe 19? Joacă de pe 18 Grubii. Ce ai? Joacă 18, 19, 20, 21.
Sau după 19, mă? Does still go through that short smoke. Missed shot from Icy. No and that is way. going to cost him his life as config makes a risky play. Makes it work, but here's Travis. And he absolutely tramples all over Estetag and Alex. And Amcal bursts through again. Another T round in overtime. Oh, I can't handle that. That missed off shot. Because the whole Au time schimbat, config making mă? that play, I'm like, that's really risky at a 3-on-3 retake. To walk through this smoke is like kind of the impetus of the retake. But Nu, the de missed fapt shot nu. makes it all Ok. work Deci e o out. zi de I guess pauză it's kind of înseamnă. a way. 19 când e luni, nu? Somehow we still win that round if you're Yeah. Amcal. Like, it's just... It's so strange to see this game play out. A, o să fie duminică liber înseamnă, mă, chat. always has scrappy Counter-Strike just because of Duminică liber atunci, such ok, a tense ok, situation, fair. especially when you head into the overtimes of the losers match. Ah, ok, înseamnă că e o zi liberă între ele. Nevermind, m-am păcălit atunci, pe 19 joacă. Luni joacă Nexus atunci. He's looking to try and close the gap between him and Rez. Look, that's an all-important T-side round, though. Like, you know, whoever's playing well, I don't really care at this point anymore. Everyone's going to have a good number of kills. The fact that you put a T-round on the board is worth so much considering how everyone struggled. Again, another nade, and S-Tag just keeps playing here. And then there's the boost up for another kill, and finally we're starting to see this T-side put some work in. Frumos, haide băi, am cal. Dacă se dă throw din situația asta... He won't play there next round, surely. No, he can't. He cannot play there again. Rez pushing long, punctures through Crad. He definitely needed that kill, but it's still 43. This could be a second T round, and you were mentioning, you know, as we're talking about how deep we're going in overtime. Bomb's coming late. Keep an eye on Rez. You need the T rounds, and Rez is stuck inside of the bathroom. Smoke goes in. Rez is now cancelled out, and he smokes it off. Tries to get in behind. Now Forrester's cutting them off. And it won't be the kill for Forrester. In fact, Rez now draws the numbers to an even case here for the Ninjas. But it's got to be a retake once again. And that shot from Icy, that makes things a lot more difficult for Rez's side of NIP. Makes things a lot more difficult for Config, who's got to follow up with that flank against an AWP, and you got to know it's watching you. Oh, he fell asleep at the wheel. Ce rând aruncați, mă? He did. And that's going to be Config back into this round now. NIP back into this round. And Amcal are searching for a second T round in overtime. And they might just get it. Has a smoke. Time is ticking. They've got to smoke that bomb and create pressure. Force the peaks, force the fights, and the fights are coming finally, but it's Travis who tries to stop it all. Has he done it in time? Config gets onto the deep fuse, holding it all the way, and Doamne! final tick, Config gets the deep fuse. Amcal do not get their second T round of this Doamne, ferească Dumnezeu! Yet again. I can't believe Icy missed that shot too. I can't believe... He's missing some crucial shots this late in this game. And this round was finally Amcal putting together like a sequence of events that it was a beautiful T-side to open things up. They lose 2 to Rez on the passage to the A bomb site, which is really, really painful. But what a crazy retake. Just a round it feels that shouldn't have happened. That's been the story of these T-sides, is like they just can't close out. I mean, if they get that second T round, surely that's it. It's wide open yet again, and Rez going down in connector. Ooh, it's an awkward fight in between the paint buckets. Crad, it's one. Domes Rez, in fact. But Hetrick's swift to respond, but these kills are coming back and forth, and the trades are keeping Amcal ahead. Keeping them up. There's an opening over at Monster, but Amcal doesn't want to deal with it for the moment. Bomb's still very far back. Wow, that's a perfect nade, and Config's in trouble. He's sliding into the open. Oh, spray controls managed well from Nickelback. They know the position of Alex, and it feels like they want to squeeze him. Another great chance for another T round here for Amcal, and they've got a lot of time on the clock. There's a full minute left here. Both of these remaining NIP players are down on B. Flash set up the peak. Good swing from Alex. Icy not able to connect that one. And Alex is going to drop back into the site. Makes a reload. 45 seconds. Amcal coming out through short and through Monster. And Alex has got himself towards the barrels. Când v-am zis eu la 10-2 când au luat, nu, 11-2 când a fost, nu? De au luat pistoalele, au luat Nip Antieco. Când v-am zis că când au luat Nip Antieco ăla, v-am zis că o să fie un meci lung. N-ați avut încredere în mine, frate, când v-am zis că o să fie un meci lung. Ok, frate, n-aveți încredere în mine, ești de bun. Eu v-am zis la 6.000 de la club vine Tonia pe live, dar e ok, nu trebuie să aveți încredere în mine, frate. E ok. Hai, Hedrick, dă drumul la braț.
Era 11-3 când v-am zis că o să fie un meci lung. Let's finally put them away. Let's just do it. Let's just do it now. We've been here so many times. What is it? 8 times at this point. Nici eu n-am încredere, nu. Cred că e 21-21 cum am prezis, mă. Dacă prezic 21-21, să puneți pe TikTok asta am prezis. Să dați înapoi când am zis că e 21-21 și să puneți când, da? Cât era scorul când am zis asta? No excuses really because they've had the opportunity to close the game. They've had chances throughout this one to take away this map. But NIP have been unable to do it against a team with the name of AMCAL. All right. Let's see, has NIP's offense powered on properly? You know what, Jason? Adevărat, dacă e 21-21, trebuie să vă dați voi membri dintre voi să moară Jana de nou. Direct. 21-21 ora la care se termină. O bună. Mai țineți minte chat când a fost 11-2 pentru AMCAL? Feeling gold yet? 20-19. NIP. Oh, that's tag. No way. No way. Oh man, he's having a horrible game. This is a disaster class from Esatag. He's been in some tough spots. Yeah. But this is a fight it feels like he has lost way more often than not. I feel like we've just watched that over and over again throughout this game, him just dying through that tunnel smoke. It would suck if you had to do like Groundhog's Day, except it's just like you that just. Hai te bam cal că pare că i-ați dovedit aici. Great position for AMCAL to be in now. A player up, searching for 21. Da, să le iau pe aici ăsta. Sniperul superior, evident. NIP. It's obvious they want to go towards B with a bomb over here from our mini-map. Alex has it outside of Monster, and the rest of his teammates are coming down through Connector. Yeah, not obvious to AMCAL, though. And they have 2 players in bathrooms. Third player going to start shifting over to the B bomb site. The question is, does Crad start getting curious? Oler, cum e posibil să scrie același mesaj din care nu se înțelege nimic? Eu lucrez față în față cu virgulă PGL-ul, nu fix în studioul lor se ține. N-are niciun sens. The Molotov forced Headtrick to turn back because he had no other options. He actually turns around. Another coming back up. Now they're coming back up into the AWP. And this time Icy will connect a shot, and it's panic stations for NIP, but he re-peeks. He re-peeks into Headtrick, and he's now giving them a pathway to sprint into this A bomb site. Nickelback is up at the truck. He's made a speedy rotation. He's still here to try and devastate them, and he's not alone. He's got Forrester, but he goes down without a fight. And a lineup there for Nickelback, but not enough kills. There's a team kill in the midst, and suddenly only Config, 2 health. He'll put that bomb down, and now eyes on the prize. Travis makes a noise dismounting. Config knows where his next target's coming from. And he changes up his position. Config's looking for a headshot. Has to land it. And Config locks it in. NIP given a golden ticket back into the round. Wow, AMCAL, mâncați aici gura ta. Nu se poate. Ce rundă aruncați AMCAL-ule? The retake is so unnecessary, but even, I mean, just the sequence. 21-21, băi. Țin de game. Dar tu nu salvează Hedrick ăsta să moară Jana 400 de runde și... Travis in a one-on-one with a 2 HP player. And he drops off the stairs. And he makes the sound cue, and Config has all the information, a slow peek around the corner. My word, how many lifelines is NIP gonna get in this game? Doamne iartă. I can't believe it. I genuinely can't believe it. Now NIP have a chance to close out this game. You even, if you're Travis, like you could have even just taken the play of going through the smoke. There were 6 seconds left. Like Config had to plant it, and if he wasn't sticking that plant, and he's off the ball, like... Face cu Falcons se joacă pe nuke. 1-0 pentru Falcons. Don't stress yourself out, Jason. There's plenty more rounds to come. I know. Settle yourself in. But what is about to be... Bă, e tare rău Face cu Falcons, dar nu mă opresc până nu se termină meciul ăsta. Stăm aici, pe live. Nu dăm la Face cu Falcons. Nu. Ne uităm aici, frate. E mai tare acest meci. Nip cu AMCAL. Nu, vreau să văd tot meciul, vreau să mă laud că am văzut cel mai lung meci din istoria CS-ului. Because NIP are now sending players through that doorway down outside of the B bomb site. They wanted to finish B last round. They were just given a chance to run back to A, but they're going to finish B this time around. Forrester makes a good move. Good timing. Ia stați 2 secunde. To spot at bridge, knows he has the help and the eyes of Nickelback to watch out from heaven. AMCAL have stopped this B attack, and NIP's golden ticket is shredded in front of their face. So this is now going to be a map point yet again for AMCAL. They've had plenty of opportunities, almost too many to close it out. And this flank from Crad,
it could be the final blow in this round as Config is desperately trying to fight on his own. Icy and Nickelback come crashing down upon them. 21-20, Amcal affront again. All right, 8th time is the charm. 8th chance for Amcal to close out this map. Right here, right now. Let's see if they can do it. The op is going to be in the hands of Icy. And I mean, this like late execute still has like no strength, no power to it. Like look at the cohesion, just jumping through smoke. Amcal, I mean, I was gonna say they should be able to close this out. Jason, there's no logic. Look, I'm starting to go a little crazy. All right, just let me be for a moment. Let me have my moment. Yeah, there's no sure things here. You know, we're just along for the ride. It's a roller coaster that may or may not be finished. You know, we might get to the end of the roller coaster and the safety features haven't been put in yet. So. My favorite kind of roller coaster. Yeah, one you don't come back from? Yeah. Let's see if that's the case for NIP. No coming back. If they lose this round, they'll be 0-2. 0-2 on day 1 of the EU RMRA. This is a team that sure have had some negative headlines around them, but still would have expectations of getting through a team like Amcal. M-am întors, chat. But they're not winning any team. Haide, Amcal, dă-le gol. Dă-le gol. Crowd inside of dividers, swing out. No kill, but information detected. Yeah, and that's a nice flashbang to just și Amcal îi bate și Nexus Modoro că ce e nivelul. E neapărat low nivelul, doar că sunt foarte echilibrate. Op at a deep angle, peering over the divider. All of NIP clumped up at the top of the stairs. E pup, Fadi, mersi frumos de membru rege, frumos, frate, îți doresc o carieră. Decent enough position to spot that boost. Head tricks ripped off the top of it. Now Shadow spotted. He knows the foundations can't run far away. And Alex overextends. Icy este regele nostru. Icy este regele nostru. Oricum iau este tac și config runda asta. Este tac și config iau runda asta, calmați-vă un pic. Este tac și config iau runda asta, calmați-vă, atâta vreau să vă zic. E runda lui config 1 la 4. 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 Config in a 1v5, he is gone. NIP got him above the smoke there. They'll still continue with their campaign down towards the lower bomb site. Speaking of which, we've got Rain lying in wait. Ce-au făcut mă ăștia? L-au luat 2-0 și au făcut iar save. Down at the very least here. Normally get a Molotov these steps. See if that comes through. Willing just to take the dry peek. Rain now higher up. Good protocol just to fall back. There's the later Molotov. They spot one player down towards the vents. Bear in mind they got the opening frag courtesy of Brokey. Would take a lot though to bring this round in their favor. Good Molotov to slow down the rotations from the upper bomb site. We only have one down towards lower. And that's the aforementioned Rain. He is battered and bruised as well. Robs will join in from the ramp room. Ce repede ai dat, s-a luat de tot meciul ăla. Bă, Vasilică, ce perspicace ești, bă, nu pot să cred așa ceva. Nu, frate, stai liniștit, vreau să mai mă uit 734 de runde. Dar cum n-a salvat Hedric ăla, mă, nu se poate așa ceva. Haide, Megis, fă-mă mândru, Megis. Wow, yeah, really unsettling if you're on the T side. Madden trying to find it all. Mamă, uite-l pe ăla deschis ușa peste el, a lovit cu ușa. He was way preoccupied looking the other way. Haide, Megis. 1 versus 3 with 15 seconds on the clock. They're just waiting him out, and that's really all they have to do. So that double push towards the windows, absolutely beautiful work coming out of FaZe. It's a 5-7 and an MP9, and it's plenty enough to be able to pick up their round. They will even steal 2 Khalils and an AK-47, so huge comeback into this one for FaZe early on. And that's adevărat, salvează bărbosul ăsta în loc de Hedric. Pe bune, ești nebun. Ia ne uităm la meciul ăsta până începe Coi, să știți. Când începe Coi cu 3 de max, ne-am mutat direct la Coi. Ne uităm la Adames, dar e pauză pe stream-ul ăla, 10 minute sau nu știu cât e. Pauză și ne uităm atunci, ne uităm la FaZe cu Falcons. După ne uităm la Coi, pana mea, joacă Adames acolo. Te-i spanac pe ăștia, că nu e meci de eliminare aici, să ne uităm. Bine? CT campaign will have a direct injection of cash here. That was technically an eco in the previous round, and Rain. Ce le faci, ploaie? Beautiful way to kick things off in round number 4. He's not done just yet either. Significant damage towards Sunpius, up towards Silo. Rain aici afară, incredibil. Disrupts the offense. Smokes it down. Snappy trying to thread the needle in towards Garage potentially. The
buy so much space for FaZe at the start of this round. Doamne, They have to vine take la pe nearly as Carrigan, many are 0 cu risks now 3. that they've got that opening kill. Dar chiar de ce nu l-a pe Carrigan ăsta și băgam 3 de la de bottom fragger, că n-are cum să nu fie bottom fragger. Try and see if they can get this time just one player down below. It's Snappy leading from the front. Cum intru pe Discord de membri, intri pe Discord și ai acolo toate instrucțiunile. Interesting position for an in-game leader to be in if you can find one of those openings here. You can immediately make a snap decision. There's the molly. Yeah. Could have done with that in the previous round. The Falcons. Adevărat, logic că e bun Rei în afară când înăuntru plouă. Madden will pull a frag back. A couple. Oh my goodness, this is getting a little bit out of hand here. Chaotic round. CT's though maintaining the advantage. Some Pius thrown into the clutch. 2 HP to speak of. 40 seconds to his name. Bomb on his back. But no real map control, and he's not in a dangerous position at all. Is this a save? I think so. I think he's so low on health. Where do you go with this one? You got 30 seconds. You can't walk. He just running down lower. Even that is going to be... It's so hard. They know that Robs was down there earlier because he was the one that was Molotov out of position, but I think he did get spotted. But 15 seconds? Yeah, he's just running straight for it here. Did not want to try and save the AK. He's going to... Oh, all right. He's going to be dead one way or another. I guess he was going to try and suggest he was going lower, then run at the vent and plant in the last second towards upper. I think he was done for either way. And yeah. It will be FaZe. After losing a kill or two in the mid stages of the round, managing to pull it back together. Pretty convincing finish. Nothing Sampayas could do there. That's all courtesy of Rain, though. Like I said, one of the absolute best to ever do it on the outside position. Using that M4 to great effect. Beautiful opening frag. Took Sampayas down to 30 HP as well. And they will tie the scoreline up at 2-2 here. AK-47s within the CT ranks. And Falcons, or Ents, known for an upper rush or two, Anders. You and I have commentated plenty of them. This time, though, it's an absolute massacre. No success found whatsoever. Ce faci o rundă la Eco? Da, mi-am făcut fantasy pe HLTV. Dar nu joacă bine Magis că ăsta. Doar ce am pușat la Magis, că i-am scos la Lucky 22 la ce i-am pus până la urmă, că nu mai țin minte. Ce trebuie să facă Magis runda asta să meciul ăsta să fie bine, să nu fie rău? Clearing out the ramp room or the trophy room behind you because you can't just necessarily go straight for it. Good job on Brokey. Bit of an X factor always. And yeah, they shut it down. Not a bomb plant, and even if there had been one, they wouldn't have really been able to buy a lot in this one. So FaZe back on top and getting a chance to flex just a little bit on Falcons at the moment. Just a little. Just a little. I mean, it's early days. Don't want to get too carried away. Yeah, absolutely true. Rain, though, looking to build that confidence up. Deny access towards the outside area, and he's doing a fantastic job so far. Significant damage inflicted towards Madden and Boros. Bear in mind, they don't really have anything to work with here whatsoever. No Kevlar. This is pretty much the full eco. Maybe a chance for Deagle kill here. It actually takes something quite majestic, considering they have no Kevlar, but there it is. Snappy finds him at least one. A lot of Deagles jiggling back and forth in the yard, but only the one connection happening so far. Frozen, the next victim, and he's going to give the AK for them to pick up. Boros, don't really want to be giving him any kind of rifle to work with. He is such a menace once he's up and running. 2 versus 3, though, about 45 seconds on the clock, so we'll see if they can find a way to actually get onto a bomb site, get the bomb planted. That would be the ultimate goal here. Boros just getting the timing against Brokey, but Robs, that kill down below should secure the round. 35 seconds here. We'll see if Boros... What have you made of Boros so far? I know historically you're a bit of a fan, but in this Falcons jersey, I don't know, hasn't really set the world ablaze as of yet, has it? No, I mean, I think mechanically you're still seeing some of the moments. Yeah. We had one in the last game that we started at the RMR with. It was really sickening, but we had a couple of highlights there. But I think I agree, like, you know, in terms of really getting to the tier 1, it's been a bit of a rough journey. The reputation he had before joining Falcons, you'd expect him to be sort of like donk level sort of enigma, right? Like, yeah, that's what people were hoping for, I think. Sure, and I'm not saying he's a bad player. He's great mechanically, like you said, he's serviceable. But whether I see him in the Falcons jersey in 6 months' time, I would say probably not. If you had to ask me, that's all. Yeah, I mean, I definitely agree that the hype from the European RMR during the Paris major, that's kind of that's where he really, you know, people really kind of got him on the radar. Everyone was really excited for it. And after that, yeah, it's true. And I think the problem is sometimes
Sometimes. Gata, chat, am revenit. Ediție pe PSG Sociedad. Nu știu ce zic. E pus feeling 22 lui Magis ăla? Nu mă, parcă am schimbat, mă. Am schimbat prima dată. Exchange am pus, dar am schimbat. Oricum e prost rău ăsta. AWP in the garage right now. As we see Falcons once more trying their luck. Să înceți când începe ea, să la cât e coi, vreau să mă uit neapărat la coi, vreau să-l vedem pe Adames. Cu 3 de max, la fix începe, nu? În 7 minute. Hai că ne mai uităm un pic și după ne uităm la coi. Cum pui alea pe hârtă, adică fantasy, eu ai tab de fantasy și pui acolo, nu știu, că eu am pus prima dată, e ușor să, adică dacă am reușit eu care n-am mai pus niciodată, dați click pe tabul la sus de fantasy și baftă, dar 3 de pe calculator, cred, nu cred că merge de pe telefon. Faci în case opening de 100 de euro. Bă, nu știu dacă o să am timp neapărat. Adică dacă ai deja cutii și așa, da, dar dacă nu... Dacă nu, el skip it. Că o să dureze foarte mult până stăm cutii, până alea, până alea, până alea. Mergi și pe telefon? Megis, regele Megis. Păi nu mai poți să pui acum, dar pui pe cealaltă grupă, nu trebuie să mai pui pe grupa asta. And it's a lot of trouble for Rain, the only one that could save this round for FaZe at the moment. 23 seconds, it's a good start, but he needs a bit more. They're coming for him quickly, and the spray is not quite there. He needed to stop them at the door. If ever there was a player that can make that sequence work, Rain might be one of the names in that conversation. If he gets a double kill there, you never know, but there it is. Falcons break the streak of FaZe, find themselves a third round. And just to note as well, I know everyone's wanted to know the answer as to whether NIP versus Amcal has finished. It has in quadruple overtime. Amcal take the win. Oh, after all that work. After all of that, like nu mai modific niciun booster la ei, nu mai las așa. They lose in quad overtime and they go 0-2. That is unfortunate. You hate to see it, Anders. That's got to be one of the most heartbreaking experiences. You have such an insane comeback after such a huge deficit on the opening, and then you still can't close it out. Brokey is hoping to save the AWP, but Orice will give his life to get rid of it. It's a pretty expensive round for Falcons to eventually win there, but I guess it's worth it. You put out that AWP. Credeți că Megis ca om așa miroase frumos sau miroase urăciat? Cost them quite a bit. FaZe see if they built enough money over the course of the last couple of rounds here to continue to have good smell or bad smell. But this is the kind of game we were hoping for. This was supposed to be an interesting match, and so far obiectiv, adică nu so I'm excited for that. Nu de-astea gen aruncături așa urât, alea gen. Obiectiv așa, când vă uitați voi la ce vă inspiră. The money is pretty good for FaZe. Not perfect. There will be a few concessions. They have the Brokey AWP, but a few players have all the utility, notably Robs and Carrigan, operating with just a smoke each. But tactical timeout, chance to discuss their options. This one is still wide open. Bă, mai aveți puțin la giveaway-ul zilnic. Mai aveți 13 minute chat la giveaway-ul zilnic. Vi-l pun la, cum zice, vi-l pun în pin comment, bine? Mai aveți 13 minute. Imediat după aici. Dacă vreți să vă înscrieți. No one can stop Spirit at that event, it seems. Rain, though, he'll find Boros early on. Nice HE, does lobs it over the top. Beautiful backspin on it, takes Boros down early. Quite the player to get rid of at the start of the round. Some hires. Okay. Very vocal in between rounds. He had a lot to say, you could tell. Mamă, runda asta și sunt bine rău Falcons în meciul ăsta. Go explosive. They're in the hut. 3 people. All they need is one good kill to enter with, and they can definitely get the bomb planted. Frozen. Good stoppage at the beginning, and Carrigan showing up just in time. Out of the vent, a bit of a crossfire setup. And Sunkias, it's a lot of damage, but it is too late now. The rest of the team needed to make more of an entry coming out. He's going to get found by the USP at Mamă, ce freză are Frozen chat. Great work. Frozen just in the right corner at the right time. Și Sonic. Trebuie să-l duc la Hasan pe omul Frozen să ia cu pregăurile alea acolo. Run somewhat of a default round with the Boros lurk towards outside. He gets naded. Echipele de pierde 2 ori sunt eliminate, nu. La 3 înfrângeri și la 3 la 3 victorii te califici. Deci 3 e ceea ce cauți. Atâta timp cât ai 2 înfrângeri te poți califica cu 3-2. Atâta timp cât
they probably would have been able to open it up, but they needed the kill. Hai gândit, ești eliminat de că la 3 înfrângeri. Poți să te califici cu 3-0, 3-1, 3-2, poți să pierzi cu 0-3, 1-3 sau 2-3, depinde de rezultat de meciuri de... Și mă rog, dacă ajungi la 2-3 mai au o șansă, dar e grea șansa aia. E cam grea șansa aia de la... So yeah, they've gone for the force buy. Tech9s for 3 players, Boris with a Mac 10 and Magisk. Eu am Falcon se au vreun deck cu 1.70. Păi sunt bine până acum. Dar acolo au pastații și 100%. Că se făcea 4-4-5-4. Yeah, that's the way I can't say it. Magisk. Yeah, it's fine. Listen, we'll accept it either way. Ia vezi cum costa savanta lui Snappy. Ce le faci Frozen? Carrigan 0-6. A intrat pe server, bă, nu mai sferiți, ia uite-l. I do like that, Henry. Yeah. Trying to see if they can fly into the A bomb side, but absolutely. Bine, n-aș putea să-l judec neapărat pe Carrigan, care fix în România ar juca prost în condițiile în care dacă i-au băgat băieții în socul lui, n-are ce să mai joace, adică e understandable. And those A rushes, I mean, again, they're so contingent on the opening kills. Once it goes the other way, everybody else e understandable, chat. get slowed down, they get funneled in through the hut. Hai că dai seama, pare că a băgat un Nicu. Pare că a băgat un Nicu și pare că are un pic de sos așa pe la gură de... Na, la un socul, nu știu. Îți dai seama unde mai mănâncă el maioneză picantă la orice concurs ăsta. Danemarca, aia ce? Iau numai mâncare, n-aș. Vine aici pe tărâmul și orme, e mai ceva ca în Turcia. E greu, îți dai seama. Nu merge, dacă bași orme de-astea n-ai randament, nu dai randament bun. Ce somnicțe alea. But Falcons have had a much harder time putting together rounds on the board at the moment. We'll see if Rain, with Rob's out here, a bit of a crossfire setup for them. Bit of a crossfire, quite a potent one if you don't mind me saying. And once again, towards outside we go, trying to negate the smokes, make their way down towards secret if possible. God, that's a scary moment. All 4 players as the smoke dissipates. They stood in the open, trousers around their ankles, but they've managed to avert that danger, at least for now. Frozen. We up against, I think, 4 players. Danemarca are pizza kebab, pizza cu salată. Slab. An absolute meltdown of a spray. As we see Rain still patrolling towards main. Good opening frag. That's the one you want to get. Finds the rifle of Sampaias. Bit of self-preservation displayed here. Madden does manage to steal one away. It's getting Orca for Frozen. Ce le faci Frozen? Gives him a fighting chance here. That kill has to connect. If Snappy can make this one work, who knows where this round goes. Oh, that's the kill. Very quick kills for Frozen. He got one, he pulled out the USP, got an instant headshot. It must have been on the third one. Those were so snappy for him. Can't believe it. But he played it perfectly. This is everything you want. So often on that position, on the stairs, people will take a fight. Începe coi imediat. Ok, după runda asta ne mutăm la coi. It's back into a 4-on-4. I love that from Frozen. Get the kill, run away. Just instantly reset that fight. Yeah. Well, at least delay them as long as possible. They can't recover the rifle in a safe position. And mai am nevoie de Falcons de runde, sincer. In total, only 3 rounds available so far for Falcons. An ultimate round of this first half. But winner's game here, both teams 1-0. Magis taking matters into his own hands, sneaking out in that T-vent smoke to make things a little bit more complicated for now, but that's perfect. Frozen was trying to get a bit of vision. Magis, omul meu. The position was clear, but it's a lot more than he bargained for. Huge kill at the start of it. Taking down Frozen. He's been a menace for them so far, but unfortunately, they'll lose the captain. Snappy goes down right afterwards. Rob's just counting the seconds. You could see he's communicating a little bit, but Boris out there, a little bit too far away at the moment. Mamă, vezi că n-a jucat Boris aici, că a stat ascuns. Mamă, ce faci, ploaie. Gonna get one in return though. That's a miracle scenario there for Madden. The fact he's not dead. Ce faci, ploaie, bă. Lucky stars, but still not out of the woods just yet. They need this round. This T-side starting to plummet. Flashbangs starting to be deployed, and so are the bullets. It was Magis that opened things up. He finds a penultimate kill, and that's a done deal. Brookie, no chance to win the round, but still, some fancy footwork here. You never know, I suppose, but no. Decides to give it the ghost and or fall back at this stage. There we have. Gata, să începe, deci 7-4 aici. Chat, mă mai țineți la curent? A gimme in terms of the frag.
With who compete at these sort of the tier 2 level. We know Lucky in his time, and I know Lucky in G2 a long time ago. Kind of a weird throw. N-a început. To rally the troops, keep their morale high. N-a început. 4-4, but the bomb gets planted with absolutely nobody keeping an eye on the A bomb site. That's a rare thing to happen at a high level, but yeah, you're probably right. A lot would have changed if Madden would have gone down like you probably should have there coming in from main. That would have been the difference here, this particular fight against Rain. If Rain wins that one, might be a very, very different afterplan, all things considered. But here we are, 7-4, leading into round number 12. It's the last of the half, and everyone is fairly well equipped. It's Madden to start us off. He's taken down Brokey. Good beginning here. Falcons looking to see if they could get another round. I see it's 7-5. We've got a very open game. I kind of want them to do it. Let's see what they can do. Now, we don't want any blowouts anymore, especially in this A stream. But for now, a 5 versus 4. And trying to find their 5th round. Our Falcons. They've got the advantage. Se pare Frozen în comparație cu Twist. Băi, am greu Frozen, nu știu ce mă mai zice că domnule, se simte lipsa lui ăla, mi se pare bun rău ce ai. 3 players in towards upper, no presence in lower whatsoever. The aforementioned ramp will be under scrutiny now. Can Robs find? Bă, m-am anunțat când începe, da? Nu mai stau să mai verific eu. Când e doar am făcut switch-ul, bam. Devu, mă. Aware of the prospect of a third, but his job is done. N-a început coinul. He levels things out to a 3-on-3. And now knowing they have the ramp run, that's going to force a rotation. Frozen goes down towards lower. That's really slowed them down. They're kind of committed to this ramp position at the moment. Forced into it. They have actually quite a lot of utility on the T side. They can smoke either window and single or the double doors. We'll see. There's a smoke on window. I think... No, it's not a gap. I was going to say that. Looks like an opportunity for Frozen. Full execution down towards lower. Molotovs to flush out those close range positions. Frozen, does he dare push that smoke? Oh, he's going to blow it up with a nade and stop the bomb from getting planted nearly. He was so close. Now it's on Carrigan. 1 versus 1 as he does get the first kill, but that bomb plant, it was seconds away from happening. Sampaio's able to get the last one. He was nearly the hero that he wanted to be, Henry. It was a second away, but the bomb did go down. Yeah. Ce le faci, Sampaius? Some huge CS2 gameplay there. Frozen popping the smoke towards the window. He denies the plant. I dare say he wins the round. Yeah. But it will be a recovery of sorts there for Falcons. Pretty impressive display in those last 2 rounds. Bă, nu știu, uite, de exemplu, Carrigan și Snappy, amândoi sunt super bătrâni, dar cumva Snappy ăsta pare mult mai copil, așa, nu știu cum să explic. Are altă genă, ești de bun. And bear in mind, no halftime breaks here, ladies and gentlemen. We're right back into the action. Any second now, it will be FaZe switching over to their T-side campaign. I can give you some early insights to the buy as well. The technology has finally arrived in CS2. Yes, give us the rundown here, yeah. Okay, so right now we have got a P250, a smoke. Dar nu e vorba de slab, e vorba de nu știu, așa parcă. All sorts going on here. It's Robson majority of the utility. Suggests to Meanders they'll be molotoving hut roof, flashing in towards upper, and making their way through with that smoke down towards main. We'll see if that comes into fruition. Everything, and he's going to back away as they take over ramp room. Yeah, Mac has already rotated down here. He's got the watermelons in his hand. Cool. Me gusta las grandes sandía. Mac just waiting with his Julie's whipping them round, slicing through just. Mopaz comes forward with that Glock. It's a big headshot, and DaviG following up. Oh my god, the Julies are doing so much for the CTs currently. And Mopaz is just stuck chilling on the other side of the wall. It's a 1v2. It is doable because they're separated in 1v1 fights, but it's exercise that makes quick work of Mopaz. What was that sentence you just busted out? I believe it's I like big watermelons. Okay. And he has watermelons in his hands. You said it very confidently. Yeah? Yeah. Oh, it is that sentence. I just, yeah. Oh, I know. I was surprised you knew that sentence. Thank you. That doesn't seem like one of the initial sentences you'd learn in a foreign language. I don't know why I know that one. But it works. It works. And I think I commented over a Portuguese player with Spanish. So we're not going to... And ever since then, you were like, I want to know how to say, I like your big watermelons. Yeah, I like big watermelons, not your... Oh, sure. Not yours, Jason. That changes everything. Lucky's, though. Gonna dump a mag into the smoke. A lot of mags into the smoke. Not a whole lot of connections, though. The hit-to-miss ratio is off. Tech9s looking to burst through main. They've actually got a good chance here to overwhelm the defense, but 3D Max have stood pretty tall towards the back of the bomb site, and actually they've slipped down the vent. That's an important kill because that opens up a chance for a bomb plant. Oh, that extra money. That is a plant. That's 100% a plant. Yeah,
he's got the digits punched in. Here's that venture up, but anything more than this from MYPROTEIN is not realistic unless he finds a low HP player at exercise. Oh, there could be a weird timing here. He gets into the vent. MP9 available in the vent now for MYPROTEIN. How many bullets in it? 14. So tap on the defuse, smoke out towards double door. They're reading this possibility. He's not got the lineup. He's not got it on that diffuser. Oh, so close, but a little bit more to the left here, and he's not able to do it. Defuse all the way. It's not clean, but it's certainly effective. 3D Max come through with their double. Nice recovery. Good job handling the pressure. One crossed over to Secret. They turned in towards Mini and almost made it work, but good job from 3D Max. So 2-0, and with that bomb plant, some rifles going to come out. So with the bomb plants, Movistar's like, let's just keep it up. Yeah, let's just keep buying. Let's just keep I was going. Expecting maybe another Tech 9 round here because Sure. you would have really good buy in the next round, but they sense they can relatively close, I guess, towards the end. So they're going to go for it with Galil's on all 5 players. Not a lot of utility though, but enough to do an outside execute if they want. I think they have a decent amount of utility. What they're missing is flashbangs is the only real thing. They have, 3-4 Molotovs, 3-4 smokes as well. It's the flashbangs that just take somebody off the angle to force an upper defender into an awkward situation that's going to matter most. Looking to set up a wall outside. Yeah, you gotta wait till these 2 smokes pop before you feel comfortable crossing to the open, or you just go before them and hope you can catch a player kind of staring into the sky, watching them as they fall. Almost had it, screwing with the timing of when they decide to cross, of when they plume those smokes, so that could have been very dangerous for the defense, either way. Down on B already. Haji with his M4. A bit of a jiggle. Just waiting. Haji's back. Is he back in a big way? Decides to drop down towards Decon after spotting the early information. Jocko's here with him. He's over towards double door. Haji, they're still coming towards him. He fakes the run back into the site, but he stayed inside of Decon, and they seem to be ready for that. It's 1-for-1 on that initial fight. Yeah, nice trade, but now it's all on Maka, and he's got to know it. There's one more player downstairs, but this hold and ramp room is everything. Can't double him up. Again, good trades, and it's Adams with one important kill downstairs. I don't think these last 2 players can get involved in the action. I don't think they have an avenue back into this. Yeah, it looks like they're locked out, so this Galil round seems to have paid off so far for the Movistar Riders as Kit's picked up on both of these players. Good utility. Go for interesting spam here for exercise. I don't think I've seen that one attempted too often. I mean, I don't think that works, does it? Oh, an M4A1S, you know? But it looked cool. He was on target. Yeah, sure. It was like, maybe Foul messed something up in the last update. Yeah, maybe there's a hole in the wall. Who knows? Worth a try, but that is the only attempt we will see in this round for 3D Max. Yeah, it's actually a shame too, because 3D Max had a good read. They brought 2 players downstairs. They shifted Maka over to ramp room and brought Joko down low to actually help out with that defense. And Haji was already in position for, and even with 2 players downstairs initially, they couldn't really get enough done. Some kills at the end of the round take some rifles away. Not as effective as they'd like, but does force MYPROTEIN to go off with the bomb. First round on the board for the T side. La Magis la joacă. Cât e scorul acolo? Come on, you koi! Many people ask every time they see MYPROTEIN play what that is on his desk. Some people wonder if it's a fan to keep his hand from getting sweaty, but in fact, it's actually a heater. There's a heater he keeps on the desk because of a He brings his own custom heater. Yeah, he has like a condition has to have his hand warm. Nu se poate. Ați auzit ce au zis comentatorii? Right on standby. That's professionalism. If I've ever seen it. Yep. Ați auzit ce au zis comentatorii? Ați văzut ce are Mopozul la pe masă? You know, he just brings his own heater, sets it on the table. Hell yeah. NMS sprinting towards outside. He's in behind red. And the smokes have popped nice and early from Movistar. And because they set the De ce ținem cu coi? Pentru că joacă Adames, românul nostru care a fost și la Nexus. That's a timely drop down because he missed the timing on to have any effort at stopping that, any resistance. Îi dau dink și el te ia instant pentru că Cacao omoară un glonț. În 4 ai nevoie de un glonț în cap și un glonț în piept. Incredibil, omoare ventilator pe masă, ești nebun. Stai să vă arăt ăla acolo, incredibil așa ceva. A dat roll boros. Are o aerotermă, mă. Are o aerotermă care face căldură și care îi dă căldură la mână. Doamne, incredibil așa ceva.
Oh, I'm surprised he wasn't more aggressive considering there's a second player in lobby. Păi are mereu are. În cazul în care nu e cald, are ăla cum ar veni, pentru că na. All three players going to come from ramp room though. And they're uncomfortable. You see DaVi faced the plant for a second. Hai de Adam. Ce-am pus chat la Adam, că nu mai știu ce-am pus. Has given more time for 3D Max to position themselves to ready for a quick Ce-am pus la Adam chat, mai țineți minte? Seconds to play with, and that first peek out has netted a bit of damage. DaVi is down to 7. Poate are... Molotov is going to clear him out. That's truly a kill now onto DaVi, and it is barbecue DaVi. And just on the rafters has a good angle. It's a really strong position in post plant, but you have to hit shots. And when they go like that, you've got to feel rough if you're Movistar Koi. That's the retake for 3D Max. Yeah, 3D Max, I feel like even gave them a lot of time to set up and get into safe positions with how long it took for them to peek on the flank. Vă ți arăta biletul, dar n-am pus la pariu, mă, frate, am pus Fantasy. Fantasy ăsta e chestie gratuită pe care o pui pe HLTV. Și dacă termin în primii, sunt 16.000 de oameni care și-au făcut echipă cum ar veni Fantasy. Dacă termin în primii, nu știi niște premii, dar nu mă interesează, doar am pus așa de show. You don't often see ramp retakes like that from the CT side. Like when the T's take control of that part of the map, it's like, okay, go to the lower bomb site, let them have this, because it's not. Uite, are turma. Vedeți? Asta e aerotermal, mă pus. De ce dau 96 în 1 clean headshot cu Glock la pistoale, iar îmi dă 100 cu SP-ul? Același lucru, Glock-ul nu mă omoară de aproape decât de foarte aproape, în rest îi dai în cap și nu-l omori. Da, astea-s de-alea de bază rău de tot la counter, ești nebun. Adică, astea chiar sunt de bază rău. Nu știu ce să zic. Adică, nu știu. Asta lumea cred că știe că Glock-ul nu dă un glonț. Ia-ți pe 250 dacă vrei să dai un glonț, dar e bun Glock-ul cu armură ce ai. Tank. Oh yeah, that's pretty hyped up, isn't it? Yeah, I think the last time. E de băiatul ăla care a pus chiar 7 de Falcons. De ce, mă? Ce scorul? The 3D Max had a sticker in the game. Now they've got a chance to go ahead and try to do it again. They'll begin their journey. And Lucky starts off this round. A nice little kill through the smoke. Yeah, we take those. We take those all day long. Dacă bine trimite maxim ăștia pe New York. There's a Galil on the field of play. Tech9's as well. Another good kill from Lucky through the smoke. Only to swing and realize there's 3 people looking at his position. And the magazine wasn't fully in the gun yet. He's not the happiest in the world, but at least he knows where everyone is. Ce e cu hood ăsta așa, să râmbe 3D. There's so much time to work with that Movistar Riders have created a lot of space. E 10-6, dar a dat Romboros. Puneți-mi clip la rundă dacă vreți și mă uit după. Bine? Dați clip la runda aia de la Falcons și văd după. Poate se pune vreo pauză aici și mă uit. Puneți-o pe Discord, dați și voi clip la rundă sau dacă găsiți link pe Twitter, puneți-l acolo pe React. Pe Discord ca să văd și eu runda. Să-l judecăm un pic pe Boros, nu? 45 seconds remaining this round. So go down secret to the lower bomb site and have DaVi just wait here and backstab towards ramp room when you're close by. That's kind of the idea that Movistar's working with. So a simple idea, but in practice, will it go their way? Well, and with the push towards T-roof, I feel like Adames Power. Am ce ești nebun, bă. Asta îmi place să văd, frate. Dați și voi follow lui Adames chat. Dați și voi follow pe Instagram, că abia și-a făcut Instagram-ul. And he's about to be dead as a dodo. Oh, he's gone. He's out of there. 9 seconds left. Now he can't just leave DaVi alone. He's got to come and help. And that bomb plant trying to come through. DaVi with a big headshot. That's so important for their chances in this round. If they want any shot at picking this up, they've got to do it in a 2v2 post plant. And just moving closer, focusing on the fight against Maka at the decontamination door. So suddenly it is all DaVi back in the ramp. And they have to know where he was last spotted. But it doesn't matter if he gets an instant kill just like that. And Hadji taps the defuse, holding for a peek to the left side of the ramp, but DaVi is coming out to the right, and he knows that Hadji's not sticking this, and every second that ticks on is favorable to that of Movistar, because the time is running too thin. This round is expiring, and DaVi will take out Hadji to give Movistar better than Hadji. Oh, not a nice clutch, but I'll tell you, I think that's kind of the scrappy nature of the game. O rundă fără emoții. Towards this nature, that felt like 3D Max had that so well under control, even with players getting lost outside, even with the play towards heaven, kind of hiding in hell as well. It felt like they had the right read of the situation and just couldn't put a stop to it. 1-for-1 on the lower bomb site and a nice round from DaVi. The fact that he gets that kill on a player who's going to try and just spam the smoke to stop the plan is so massive.
just thins him out before the retake begins, and 3D Max on the back foot. The force buys that MYPROTEIN coming out with are finally having their impact. N-are treabă Face cu NaVi. NaVi e pe stream-ul ăsta cu Movistar. Ok, ai pus pe React? Mersi, Sergiu. XM 1014 inside of Hot can be really effective, especially in CS2. We've seen that weapon be purchased. Românii nu, românii doar Adames, atât. He feels comfortable maintaining Hot with that. We'll see MYPROTEIN take their time, trickle through the utility set. Rege bag și 200 euro pe zi, nu mă pricep la fotbal cu meu. Zicea Andu că trebuie să-i bată PSG rău, dar o să se dea de aia, că da, nu bag. Nici la Cantor, eu v-am zis să nu pariați. Dacă vreți să pariați așa, gen v-am zis, luați-vă un buget ăsta așa, niște sume de-astea de bani pe care chiar vă permite să le pierdeți, gen de distracție și puneți în continuu pe underdogi. Cel puțin acum la început, deci că eu așa aș face, dar nu pariați, n-am cont pe niciun site. I'm good. Îmi place mai mult să pun fantasy de asta. Dacă mi iese bine, dacă nu, nu am nimic de pierdut și de câștigat. Not yet anyway. He's letting them come towards him, and for good reason, because that FAMAS doubles up just like that, and he's out of there. He's running away. He knows what he's just done. And this round has 38 seconds remaining. Mă poți cu hitter-ul ăla, ești nebun. And Mopaz, a little bit of damage cleaned up by Exercise, and yeah, now the round's over. Round is done. Yeah, it is. Dodo's going to go for a shot down secret. It's a good shot, but as you said, there's not much room to work with here, Movistar. No one's downstairs just yet. Not yet, but Mac is here now. Drops into dark, 17 seconds. So you're going to have to commit one player to plant almost immediately. Dar vezi că nu era grea, dacă nu poate să-l omoare pe ăsta cu Deagle-ul. So Maka can just deny this if he can get the bullets on target, which he can't. So the bomb plant does come in. Now it's about the shotgun on the rotate, as Dodo has everything ahead of him. Light shot first, P250 pull, but not in time. And that retake is in for 3D Max. Dar totul ăsta mi se pare un pic așa ca sniper, nu știu ce să zic. Începe extragerea? Let's go. Deci dacă s-a înscris lumea, o să scotă la link-ul atunci, că n-are sens să-l mai țin acolo. But again, it's like 3D Max had so many advantages, it didn't seem like there were ways out for Movistar, and all of a sudden, there they are. I mean, if it was played cleanly, yeah, it definitely should have been. I'm so happy he decided to fall back here, because he stutter-stepped on the stairs after that double kill. He's like, I really want the third. I really want to go for it. Yeah, but showed discipline, showed restraint. He passed the test. And that's important. 3D Max needed that one. Să încerci și mie cine a câștigat. 4-2. Tech9s again. Feels like Movistar have had mostly Tech9s on this T side. Yeah, they were engaged in that like force by war at the start. And it kind of got them on, and then just losing that last round really hurts. But I mean, they're certainly playing for each and every round with these kinds of buys, aren't they? Have fun with a shotgun though. Boom, boom, boom. Hatchie ready to go. It's just one though. Exercise stepping down off the hut, stepping into his death though. I don't know how he doesn't get that kill. Now the deagle from Maka swings in from heaven. It hasn't seen a commitment into the bomb site. There's so much time. Pe Maka s-a băgat cu deagle-ul din heaven. They pump the brakes, but oh my goodness, this could get a bit messy. Lucky inside of the smoke. Might not be their lucky day. It's just one on the AK-47. 2v1 now as Mac is forced into the clutch alone, and he is over towards ramp, and he's got the right spot. That's the bomb as well. Oh, that's the bomb. Down shot connects, and there's no one around. Yeah, but he has no idea where the other player is. He's thinking ramp room coming up from the lower bomb site because of how he was running towards ramp. So this, all down to timing. Oh, is he going to look the right way here? Maka does detect Davici. Now he's got the lobby. Davici has to fight. Ce le faci, Davici? Mâncați-și gura ta, le-ai toate claciurile. Bravo, cabron! Mamă, bună rău runda asta pentru Movistar. Bună rău de tot. Dar trebuie să dea asta tot drumul la brațe, ești de bun. Și Adam, dacă se poate. 12-7 phase. Ce mă, e ciocan borosul ăla? E greu, mă, ce vrei, că acum joacă și cu presiunea pe el. 15-15, a? Pana mea, n-ai voie, și mai prost ca snapi, n-ai voie niciodată. E și presiunea pe el acum față de când a jucat la aia la Monte. La Monte, pana mea, nu avea nimeni așteptări. Deci făcea talentul și aici e greu. Și gândiți-vă că are cel mai bun eagle ăla, probabil unul dintre cei mai buni eagle alături de el, plus cel mai tare coach. Hai, lasă, bă, să te ating.
couple percent extra chance of winning that first duel, but he doesn't connect, and it's frustrating. Bine, oricum au continuare șanse să califice Falcons, nu e problemă. Adică nu lua nimeni în calcul că îi bată Phase acum, dar puteau să-i bată, sincer, că au șanse. Multă sănătate, mersi frumos chat și mersi frumos pentru aproape 5500 de like-uri. Come on, you koi. Yeah, well, he did die hard. It's definitely not the position you want to see. Oh, little coach, please, time out, please. Uite-l pe DeLonghi. He's desperately asking everybody. There we go. Finally, someone gave the man a timeout. DeLonghi este coachul de la Nexus, chat. A fost înainte coach la Nexus. You just want a timeout. Yeah, I think it was a tech actually. I think it looked like something broke and he was trying to get the tech information out there as quick as possible. Mamă, dar Lucky ăsta e direct personajul negativ din orice film și serial care există pe planeta asta. Deci nu există personaj, deci Lucky ăsta dacă se mai joacă Counter. As possible and return to the action. The A stream, I was going to say we're running 2 streams simultaneously, but at this point that would be a lie because they are so far ahead. Their schedule had 2 13-1 victories. I do hear the classic Henry G loudness in the other room, so something must be happening over there. So if you're interested in watching that, it's currently FaZe versus Cu ventilatorul acolo, cu aeroterma aia, nu pot să cred așa ceva. How are we looking over there? 4th overtime? You know, we're looking at a pretty dominant victory for FaZe, currently looking to be secured. Cool. As they'll be done with their day soon. A stream is flying through their schedule. This is where the Counter-Strike, the competitive Counter-Strike really is here on the B stream. All right, Haji. They do go for a force buy. Yeah. M4 FAMAS, shotgun, 5-7 on Lucky, can't handle business. Neither can that FAMAS, and neither can the M4. So next round is going to be a save. Well, that was a force buy. Yep, that was a force buy. It did not really do much, unfortunately. Lucky was hoping he would at least get one kill, or at least a chance to get a fight, and they just hard cleared him outside. Movistar Riders came in composed, ready to go, ticked all the boxes, and now there's 2 players trying to save. Well, they're about to be detected by Mopaz, who actually does very well. They nearly take 2 of them away. Mă uitam și pe replay acum, nu înțeleg cum le-a tras la amândoi. Come on, you koi! Oh, they should hunt this down with everything they've got. Hai să pleci un pic aici, un pic susținerea pentru coiul nostru preferat. Cine e gâlul la coi? Yeah, there's nowhere Exercise could have gone apart from T-spawn or high ground T-roof, so they're just clearing that out. Eventually they know. Cine e gâlul chat? Just? Exercise is around the corner. Chiar nu știu, sincer. It's kind of tough sometimes peeking into this, but the fact that there's MAC-10 should just jump around every corner. They think he's deep though. He might be able to get just one. Nice to know. Let's see what you got. Good flash, turns away, jumps out in MAC-10. Rips apart and upgrades into an AK-47. About to face This game's all tied up, NaVi. but it's a similar story for 3D Max against Falcons. They get a lot of rounds early. This was a bit more back and forth from the start, but they're starting to watch that fall through their fingers at this point because they went for the force buy. They've got no money. None. So this Movistar should be now in the lead. Yeah, that force buy I think is really going to be a turning point in this half. Movistar is going to have Arată-i coiul, arată-i că iubești. Ok, bună Răzvan, bună. Te uiți la G2, da. Ce, păi stai, ce începe acolo? Nu începe G2 pe streamul celălalt? Utility towards the upper bomb site. Ooh. Great in-game team here at the RMR is catching all of the action, giving us the best angles. Just like I'm watching the Hunger Games. Da, păi acolo o să înceapă G2 cu Eternal Fire, dar nu știu dacă s-ar putea să înceapă mai devreme. Și când terminăm ăsta, ne uităm la G2 cu Eternal Fire și după care ne uităm, de acolo ne uităm la NaVi. You watched the new Hunger Games, Jason? No. You partake in any Hunger Games? I think I watched the originals. Să mai dat drumul Adamez la brațe, că l-am aici la... Dar mai știu ce i-am pus cât face Adamez pe ăsta, am uitat. Bravo, băi, Mopoz. Vezi, mă, cum joacă Mopoz ăsta cu încălzitorul ăla la mână? Mi se pare incredibil, am văzut în viața mea națean de Cantor un jucător care se joace cu aerotermă. În viața mea ești nebun. În viața mea ești. Mai e Virtus Pro, da, în timpul în care în Virtus Pro ne uităm la G2 cu Eternal Fire, că o să fie cam în același timp. Cam, depinde, o să prindem un pic și de acolo. How was your first time? I think it looks pretty sick, to be honest. Yeah? I'd like Uite-l pe jocul ăsta cum e pe spate gaming. Yeah. I think you had to have Zeus as the first Zeus skin. It's a nice statement, isn't it? You know exactly what you're looking at? Ai pus la Adamez să rămână 5 runde în viață? Marfă, ești nebun! Mă rog, până acum a rămas 2, nu?
Let's see if Haji's able to get it going. Ah, da, m-am pus să rămână 4 în viață, bă, sau 5. 5 runde în viață. Bun, deja 2 runde rămase în viață, bun. E bine, e bine, e bine. Mamă, dacă mi-am pădat VG ăsta... Bun, deja a rămas 2 runde în viață. Pe Counter, mă, trebuie să ia runde, că acolo e ușor să rămân în viață. Eu moară o rundă, 2 pe toți și aia a rămas în viață. Păi nu, în Spania nu cred că se joacă cu aia, nu cred că se joacă cu aerotermă, acolo e mereu cald. Mereu mai cald acolo. Cum mai puțin de nu, mă, nu... Am 5 sau fewer? Well, no burst through Squeaky early on because of the good utility from the CT side, but it definitely looks like Movistar Riders have their eyes set upon this A bomb site, at least for now. So Maka gets in position close to Squeaky. Nu cred așa ceva, nu cred că am pus asta. Back to the ramp, and Jocko's got a shoulder peek for that. Movistar Riders have cancelled any early maneuver and reset outside. Mai comandați takeaway după ce a făcut Andrei Petrov video la ce video? No pause. Gonna be tossing out the utility. Smoke should come in and remember they've shown a couple different looks of the smoke wall and cross, right? Throwing the smoke wall, peeking before. Mă, nu pot să cred, n-am nicio șansă să ieșim deja. De fapt, yeah, they're kind of flirting with the idea, but now just gonna cross without it. Yeah, contact. They've been detected relatively early on, but fortunately for them, 3dmax who are not in a position to stand and fight, and that is an ill-advised peek from Exercise. He didn't have the timing for it. It goes against him. Trade-urile, mă, stilul lor. Falls down, but remember, Jocko got down here pretty early on. Jocko. One of the early rotators. De ce nu ce Jocko? Let's see what he can find, and Justice just snapped that window open, and Jocko kicks him out of it. Oh, this is so dangerous. If Mapos doesn't get this kill, they're in trouble, but that's a swing and a half. Nice move with the lurk towards lobby. Cracks open the upper bomb site. And now it's all unlucky to create an opportunity for his teammate, and he can't do it. Yep, does not live up to his name whatsoever. And Jocko is just strolling around the halls of the lower bomb site. Deci acum dacă mai, mamă, dacă mai rămâne Adames o rundă e groasă. Have got control of this game at this point. With a performance like this on the T side of Nuke, you gotta be feeling damn good. And it could get even better here if they were to eradicate Jocko, but that's not to be the case to Mopaz. So Jocko will save his rifle, and we're looking at 6-4. Yeah, you're right. This is la un restaurant în 2 zile și l-a băgat pe globul, făcea pizza congelată și o vindea. And again, they've limited just so much of the money that 3dmax can build up. There's still going to be no op. Păi da, mă, dar tocmai de-aia eu nu comand niciodată, dar asta e de mult, ești nebun. Dacă n-are restaurantul la multe review-uri rău de tot, nu comand niciodată ce ai. Și plus că eu de unde comand știu în mare parte, adică am mai mâncat, am mai alea, nu prea mă bala de-astea noi, adică sărac mă bala de-astea noi mă bag unde știu locații, că le-am văzut pe stradă sau așa. Dar asta cu Ghost Kitchen-ul se practică de mult în afară, mai ales din pandemie, sunt multe restaurante care au rămas doar pe livrare și nu mai au locații, adică nu e ca și cum e vreo... Great to see Movistar going to a different color than black. E asta cum îi zice, de are Muguri Mihăescu. De nou locație niciodată cum îi cheamă. E seria asta, de nou au locații, dar nu poți să mănânci acolo, nu poți să faci decât să comanzi. Se numește o că scap. Zest așa, da. Bună rău de tot ce ai. Dar nu poți să mănânci la ei în locație, adică nu poți să comanzi decât prin... Na. Really? And even complexity, man. E bună rău la 10 aveți, e bună. They moved away from blue, they went to black as well. Come on, let's get some originality in here. Like into the breach. No one does that color scheme. It's like purple and red. Bă, din punctul meu de vedere, oricum e loterie și îmi poate să fie și cel mai restaurant. Dacă în ziua aia n-a avut la KF sau așa, mi-au venit ghelele de la restaurante mari, mi-au venit super bune de la restaurante jale, mi-a venit prost de pe peste tot și bine de peste tot. E oricum loterie cumva, adică... clar că ar trebui verificate, asta n-a zis nimeni, dar... At this point, 3dmax. Clar, asta n-a zis nimeni, e rău, dar... It might get pretty bad for them on ramp. It's an interesting angle here for Jocko. There's no falling back, so you better frag out. It's hard to double up in this angle. Well, Jocko, does not double up. Nearly does, but not enough. Yeah, that would have been real bad. Caster curse almost going in to full effect, but without the rifle getting more than one.
you really now have nowhere to go if you're 3D Max. You're locked out by all the utility that Movistar have. Yeah, tough place to be. Bomb planner is very low on health though, so he's being a little bit shy about starting to stick that bomb plant. Good kill from Lucky. Adică ce rău îmi pare că a murit Adames. Doing work, and look at the way DaVi is just backing away from the site. They have no more nades left when these smokes clear. Scuze, Adam, sper să-i spargă ăștia să vă calificați, dar... Oh, it's rough because DaVi's pinned back in dark corner, so he can't leave that too comfortably. He has to cross in front of Decon and Double Door, and he's so low that one bullet from the pistols or Scout immediately take him out. So you really got to rely on the workhorses of Stododo and Just to try and get you into a better position here and try and get that bomb down, but there's not a lot of time to do it. The Stododo's moved into position to fight out control room. Nick goes and forces Lucky back down the stairway. Just uses the flash to try and allow DaVi to get across to the site and close those doors, but there's a gaping hole in the door, and that's going to allow a kill for Exercise to come in. 10 seconds, not enough time to feel comfortable to get that bomb down whatsoever. They go for elimination, they do not get it done, and Just swinging back and forth, gets it into a 1v1 fight, but Mac is so far away. He gets into the vent, Just goes wildly swinging. He'll get every single kill, nu e că e mai 5 runde sau mai puțin, ești nebun, și deja a rămas 3 runde în viață. Deja a rămas 3 runde în viață, e groasă. Bă, n-am băgat mult la pariuri, ce aveți am. E fantasy ăla pe hătă, bă. If he's got full HP, he's planting that bomb where the smokes are. He's just risking that no one's going to be able to take him down completely. But he's just so nervous about a random 5-7 spam. Cum mă geastă ai pușcărea, 11 cu 7. All right, last round of the first half. That's a big round of pickup. It keeps 3D Max competitive in this half, and now they can leave it tied up potentially, especially with that opening kill. That's going to take one step closer to the reality of 6-6. Cool piece of aggression as well. And now we have the op out that's going to cover this lobby push. There's no one in lobby, so they'll be like, hey, it's clear, everyone's outside. Uite-l pe mă poză la unde... Uite-l pe mă poză la Dara și jos. De ce nu dă pe el, dă pe el, așa. The Riders have already got Mopaz down lower. He's just making his way around Decon, checking out the B bomb site. Potential property there to purchase up, but it's all about the A site for now. An Exercise is cut through. Just needs to be careful of that vent player. And Mopaz is wild. Nu pot să cred ce au făcut. Up the ladder into the fight, he keeps going. Mopaz with his second in the round. Ce face încălzitorul ăla, bă, ce face aeroterma aia, bă, frate, bă. 3v3, bomb down now into a retake. Feels like 3D Max just completely forgot that mini exists as a point of attack. Everyone rotated to lower, and maybe it was due to some distraction from Mopaz. Că a răspuns ce se uită la oficial la lucrării, da? For the post plan, that's all the Movistar really have to play with. They got the grenade too, and the kills. Ce face radiatorul ăla, băi? Going to go a long way in securing S7. 3D Max have to throw everything they have at this one. It's the last round of the first half. Maka goes for the shot, but now he is certainly dead. 7-5. Movistar Riders Koi lead the way. Adevărat a răspuns? It's a big performance from the top 3 players of Mopaz, Just, and DaVi G. And look at the way that half ended. Well, 5 of the last 6 going in the way of Movistar. They really bounced back, got a hold of that T-side, and just ran away with it. Nu știu cum e ăla. Well done from them as we switch sides. We'll see Movistar on the defending end of Nuke and 3D Max with a bit of a recovery situation to try and get back into this game. This is the 0-1 matchup still for the RMR, so the team losing goes down to 0-2 and then faces elimination in the best of 3s. And we just seen NIP head down into the 0-2 just moments ago. So we know there's some big enough names down there. In the best of 3s, you don't want to find yourself there on day 1 whatsoever. Mare critic WoW. It's quite forgiving in terms of the fact that it's best of 3 to progress, best of 3 to be eliminated. But the best of 1s can be so scary. They can really mess your run up. Yeah, thanks, they can throw things off kilter easily. As we see in pretty much every single RMR, there's some heartbreak to be found in the best of 1s. Doamne, nu pot să cred așa ceva, ce trolează, mă. And that's the excitement. That's poetic as hell. Yeah, it's Valentine's Day, Jason. So, you know, have to be a little romantic. Thanks, Mr. Volvo. What time is it in the US, Jason? What time is it in the US? Doamne, incredibil așa ceva. We love the leather so it's easier. Ferească Dumnezeu. Just a reminder of anybody home as well. Doamne, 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 Doamne. Got some hours to make some extravagant
Nu se poate, mă, așa ceva, mă. Poate să troleze, mă, incredibil. I had put the bar pretty low, so anybody else, you know, it looks good. As long as it works. Adam outside of Mini gets absolutely domed. So many players jump around that corner. At least it's information he can call to his teammates, but he wasn't able to handle it too well. Oh, P2K, give me one. Not there. One's jumped into the control window. He's now stuck. These pistols better find a way to work together or else they're all going to get overrun. Easy kill. Back turned and now control doors close. Stadodo opens up that single door. Oh, it's not clean. It's not pretty. And the door is now closed in his face again. Probably for the best. They're stalling out this plant though. They're challenging from both of the doors and 3D Max is starting to lose players. Yeah, 40 seconds still remain in this round for 3D Max to stay composed, but they gotta win some fights here, and that Shadow betrays exercise, gives Stadodo an extra second to react, and that is the difference that will cost him his life, and Shadows may betray Hadji, yet he swings. It's Jocko and Hadji together. A double when they go aggressive, and Just will descend down into the vent. He's worried about the fact that they might actually last second decide to run up the ladder into the A bomb site. I think they're going to. Oh my goodness, if he makes the right call. Oh, they're going all the way around. Okay, they're going to decon. I was like, that would just be absolutely wild. I like this. They've aggressively cleared out behind the vents. They just attacked into it because there was so much harassing going on. They'd finally had enough. A chance for a 1v2 They're giving him 1v1s. They're giving him 1v1 fights. He needed to get that kill immediately, though, if he was to take advantage of it and then pull back into the site, which does allow Hadji to get a headshot in the pistol. Mersi frumos, Hadji definitely had a big reaction earlier today versus Falcons when he won a clutch in the pistol. Doamne, incredibil, mă, ce-au trollat. Yeah, he's like, I thought he got like some sick aces watching the other stream. I just saw the celebration. I was excited for the replay. It's like just 2 Glock headshots. Yeah. Good pistol run, though. Yeah, he would definitely. Stark contrast to I think like the first half when they were being harassed by 5-7s and didn't want to get aggressive, and this time they were like, Ați văzut ce a scris Adam pe Twitter, mă, chat? Let's get aggressive. Let's not find ourselves in that position and. Ați văzut ce a scris Adam pe Twitter? Mulțumesc tuturor fanilor români pentru suport, sunteți numărul 1. Vedeți, băi, regii mei! Băgați și lui un follow acolo, că l-a pus Mihaița la story și aveți acolo, dați și lui un follow. Once he repeats, Jocko is waiting around the corner. Not only that, but utility, bombarding heaven, and plenty of T's now wrap around hell. Well, they haven't masked this whatsoever. They've been happy to telegraph that they're coming. A lot of noise, a lot of attention. Again, the MAC-10 falls off, but Lucky's found a kill out towards ramp room. Now smoked off. And I don't think they can go through that. Acum e ca Adam să moare câte 3 în fiecare rundă și să moară. Asta e scopul. Oh, Hadji. Nu l-am blestemat eu, bă, terminați-vă. Yeah, this is going to be so frustrating for Mopars. Like, why is he holding this? But Mopars doesn't die. Well, now you have an AK-47 in no man's land, and if you're Movistar, your goal shifts. Let's get this AK-47. Yeah, like everybody, all resources on deck, get rid of him. And it's successful, but they don't recover it, they don't go for it. I think they're letting the pistol go try. Yeah, send Mopars out there. Yeah, good luck. Anybody up for a task that is highly dangerous and requires a lot of aggression, Mopars signs up immediately. He's going to just dive on down, grabs that AK, and now the difficult part is holding onto it. Oh my god, nice shot. Yeah, apparently not for Mopars. He deathmatches Nuke. He's got some flick on him. Without the AK being saved over, it's not as pretty here from Movistar Riders, and Mopars is being chased and jumped around, and Jocko even dies. Alright, well they keep the AK-47 out of 3. Aeroter mai am, face diferența, ce Yeah, and the Movistar Riders hands as well. Mă, n-am belă starta la competiție. No longer Riders. So the force buy for the CTs does not pay off. And because they only saved 2 players, it doesn't look good either. So you can't really drop anything and get a really good buyout again here. You can execute kind of a cool lobby crunch if you're just trying to get like an easy idea to maybe get the round over. But you got 2 MP9s that can wreak some havoc if they get in the right situation. Mă, realizați, Critic a făcut ceea ce n-a făcut niciun român până acum, a făcut istorie, a răspuns CS2 pe Twitter. For the MP9s. Maybe this is one of them. Incredibil. Inside the vent. But it would be a good call to challenge down ramp if there's no lobby crunch sign here for 3D Max.
And they're going to go and split ramp room because they got Jocko all the way at hell already. He's spotting up plenty of players. And now they're cutting through the ramp setup. They should be ready to detect Stododo. There's a team kill and all the chaos as well. Oh my goodness, Stododo is finally taken out. It was chaotic. But Max should have some room to breathe for the next few seconds. Does he make a wild play? Yes, he does. And not enough time to get that bomb denied. And Exercise is now in a 1v2. Drop some utility into the smoke. It's a crazy round. That's a sick double door smoke thrown out by Exercise. Wow, ce smoke a dat! That was actually so cool. Wow. He probably could do that twice if he tried. There's a part of me that wants to agree that okay, sure, that was Doamne, ce smoke! Savant! That was just. He did a really good job of just opening and it's so simple, but just opening and closing and just keeping track of where Exercise was playing in the 1v2. So always had information. Bă, Alex, eu nu sunt de acord cu tine, să știi. Mie îmi place foarte mult CS2 și nu e vorba de istoria CS-ului, de așa. E vorba doar de a vedea în viitor și de a nu trăi în trecut. Că și mie mi s-a părut CS1 și asta e cel mai tare joc și CSGO mi-a plăcut foarte mult, dar jucându-mă și uitându-mă la highlight-urile de la CSGO după ce m-am jucat CS2, CSGO mi se pare exact cum e cu 1.6-le față de CSGO. E pur și simplu trebuie să ne mutăm în viitor. Sunt multe lucruri pe care lumea nu le menționează și sunt foarte mulți care nu le place jocul și înțeleg că mulți s-au renunțat la CSGO și n-au continuat, s-au jucat CS1.6 și se joacă încă CS1.6 și consideră gunoi CSGO. Dar noi ăstora care suntem mai open-minded și care realizăm că trebuie să avansăm. Mi se pare, repet, și nouă ni se pare un joc frumos. În continuare mi se pare un joc mișto. Ok, că nu e încă optimizat, că nu știu sau ce, dar mi se pare marfă jocul, adică are o grămadă de chestii bune și în continuare se fac update-uri foarte bune. Nu, are trămare la mâna care trage, la mâna acum. And is NaVi going to step up? Is he going to deliver the necessary kills? No. Taken out by the Tech-9 that now unleashes its wrath upon this B-bomb site. Da, ok, ultimul update a distrus un pic FPS-ul. O să se repare, asta nu e o problemă. Dar nu cred că... We've seen it in the playoffs in Katowice for Madden. It really is. Like, Madden did it in Katowice playoffs and it cost him a chance to get a kill. And now it happened again for Mopos. Oh, this is, I can't believe it. Oh, whoa, you crazy with that AWP. One's in vents, he's gone down, you're gonna lose the AWP as well. This round has been horribly played by Movistar. Yeah. Nu, eu la like-ul și știi ce-au făcut. Stododo jumping around the corner with the AWP, getting into a dangerous position. And these Tech-9s just thrash the B-bomb site defense. And they're chasing after Mopos. Oh, taken out by Maka. And Adames is just wondering what the hell has happened to his team. Adames și spaniol, e un român stabilit în Spania, nu cred că are cetățenie sau nu știu care are cetățenie. Yeah, it's a hard angle when you miss that, and especially against Tech-9's moving that quick. I think the real mistake was not the missed shot. It's more just the positioning on that ramp. That ramp spot can be really effective, but it almost feels like you need a second teammate to be down there with you to really maximize its potential. Otherwise, it's like, he broke open the control windows is a little bit of a fake, but it's also like, why don't you just go there? Yeah. Why didn't you actually just head there? Bă, nu știu, mie mi se pare marfă și acum realizez și stai și mă gândeam, cred că ieri la chestia asta, mi se pare marfă că au și nerfuit un pic movementul. Pentru că mi se pare că era prea OP la un moment dat momentul, adică acum nu mai poți să sari, să te ascunzi după pereți atât de bine, ceea ce mi se pare că, pana mea, e o chestie prea, nu știu, un avantaj prea mare. Și era și cumva nerealist, dacă stai să te adică mi se pare mai aproape de realitate ce se întâmplă acum. Their choices to call timeouts have now run out in regulation, at least. If we go to overtime, which they get one extra. Right now seems pretty realistic, to be honest, given how back and forth this game has become. Another OT? Why not? All the bonus rounds here in the B stream, that's what it stands for. B for bonus. B for bonus. I think it's secondary stream, Dinko? Yeah, well, it just says B casters. Ăștia că să bage că ăla e în 0, nu mi se pare asta o chestie atât de importantă. Now I feel like this is personal. Secondary stream, B casters, I get it, guys. Adică lumea se focusează pe câl right hand 0 și pe câl Bob, care mi se pare că sunt niște chestii strict vizuale irelevante, adică... Și dacă ai jucat, adică sunt jucători pro care s-au jucat cu una stângă, se pare că nu joacă bine ca o mână ca asta pe dreapta, te obișnuiești, mă, nu are ce treabă.
the flick over's not there. O să cred că se bage la un moment dat dacă să rezolve o chestie. He's a mad genius. He's got himself a headshot on that second player, but not enough damage to bring him down. If Mopa's got a double out of that, that would have been a nasty little play. Că n-a scris pe HLTV asta, a scris un băiat de la o agenție. Am văzut postări, dar asta ține de PGL, n-are treabă cu jocul în sine sau ceva. Ține de ce PC-urile au pus PGL la dispoziție. PC-uri care probabil înainte de ultimul update mergeau bine, acum... Cred că, cred că PGL-ul au PC-urile alea pe care aveau la ultimul major, și anume 59-50X. Și s-ar putea să nu mai fie așa focale. Cred că alea sunt, sincer, că ultima oară luaseră înainte de ultimul major, luaseră multe PC-uri, vreo 40 de PC-uri de astea 59-50X și cred că n-au mai făcut upgrade de la alea, cred. Nu știu cu ce configurație, dacă ar putea cea configurație ar fi interesant de văzut. Care și el ar fi trebuit să meargă bine, că tot sunt PC-uri foarte bune, dar... I think actually not pressing the issue when you get that kill on Mopaz was really rough for 3D Max. Stalled out where they wanted to go. You're trying to keep some attention lower with the utility, with the smoke, with the Molotov towards ramp. You don't really have the pieces to really execute that. Zic, adică PC-urile alea ar trebui să meargă în continuare bine, că procesoarele sunt foarte bune, doar că de la ultimul update s-a cam spart jocul în două pe FPS-uri, adică dacă n-ai ultima generație se mișcă prost. Vă zic eu, bă, e același lucru, frate, e același proces care a fost întotdeauna. Update-ul, la orice update necesită upgrade la un moment dat, adică orice, toate update-urile astea nu te fac decât să-ți cumperi calculator mai bun și mai bun și mai bun și mai bun. That we don't know how good they're going to be. And I think there's going to be some brutal heartbreak. Alea sunt, ok. Eric 6900 XT, ok. Nu știu ce plus sunt alea, n-am idee. Da, mă rog, yeah, and I think there's a lot of team like G2, for example. Yeah, you could put them in there. That we'll see if they can actually rise to it. I'd put Falcons in there as well, just based off how well they did at Katowice. Yeah, you could have like a little overestimation of where they're at as a team. Yeah. Bă, Robi, eu înțeleg că pentru tine nu e watchable, dar dacă ți-aduci tu aminte de vreo rămără în care ne-am uitat vreodată la 4000 de oameni constant aproape la meciurile astea, să-mi dai un apel pe telefon dacă e, dar pe fix să fie. That's a full 5v4 established thanks to the CT side's opening pick. And oh, what did Maka see? What did he see? It's got to look different on his screen compared to that right eye peak, perhaps going against them. Let's just be happy. Dacă iau runda asta Movistar, 10-18 e bine rău. He saw something. We can be happy about that. There was a moment in time the night before. AMD RX 6900 e un rahat. Bă, șmecheria la plăcile video. Adică legat de asta, de Nvidia cu AMD sau ceva. Ideea în felul următor, că AMD-ul mereu au avut plăci care au avut high FPS mai mare în teste, știi? Dar problema nu este de high FPS, problema la Counter și ce e cel mai important este ce min FPS are. Adică minimul de FPS la care ți ajunge placa în cele mai stresante. Ala e important la o placă, nu să-ți ajungă foarte sus, că degeaba ai odată 800 și după ai 300, știi? Important e să nu scadă FPS-urile alea deloc. Nu average, min FPS și se numește, aia e cea mai importantă chestie. Aia trebuie să fie cât mai sus, aia e important la o placă video, de fapt. And now jumping on this chance to take over the A bomb site is Maka. Good shot on Mopaz. Now just to the back of the bomb site. Not always the easiest position, but if he isolates these fights, he can break them down. Ce le faci, Mopaz? Just. Ce le faci, just, cu încălzitoarea aia? Come on, you coi! And they are now looking primed and ready to take over the server here and close out this game to go 1-1. Am pierdut puncte pe Adam și pe Defender și pe Burun de pe tot am pierdut. Good job anchoring things down in a slow-paced round. Falls out of the grasp of 3D Max. Yeah, he did. He saw a little bit more than I would have expected, actually. Yeah, it definitely didn't look like. Bă, îmi pare rău că unii aveți impresia și, mă rog, mai glumește lumea că e meci de face sau ceva, dar să știți că se joacă foarte corect Counter-ul. Gen, ce fac echipele sau ceva, adică situațiile jucate sunt foarte corecte și colurile sunt bune. Că nu e spectacol și că nu se termină repede rundele sau ceva. Asta e total alt aspect, e vorba de stilul de joc al echipelor. Fiecare echipă joacă în funcție de jucătorii pe care, dacă ai jucători foarte buni pe tras, să dai seama, încerci să joci mai agresiv, să iei dueluri. Dacă ai, uite, genul ăsta de echipe care se bazează foarte mult pe teamplay, o să încerce tot timpul să joace împreună, să facă save-uri, să încerce să facă trade-uri și de aia se joacă rundele atât de intens și atât de slow. Dar deciziile mid-round și modul în care se ajută echipele e foarte mare. Tocmai de asta nu apar highlight-uri și tocmai de asta ziceți mulți dintre voi că nu e watchable, poate pentru unii, pentru că se joacă foarte corect. Dacă joacă corect, e greu să faci highlight-uri. You're like, really? Yeah. That's the one that lands. Bang. Now Mopaz, he senses a timing to get through that squeaky door. It either works out perfectly or it's death to Mopaz. He closes the door after one.
so it doesn't allow them to chase after him. They might make the decision to attack him at mini. They know that Dink is there. Yeah, he's actually gone out in the open as well. Look how low he is. It's so risky. Oh my goodness. MYPROTEIN is absolutely crazy. He switches to the AWP instead. Comes back, doesn't hit the shot. Now hoping that MS protects him. I don't know how MYPROTEIN is still alive. Oh my god, he still gets a kill. Lots of damage being done outside. Lucky now detected walking into main, so just gets his rifle ready. It is 11. And this is why I always start these rounds by saying almost guaranteed, or surely, or close to happening. You had your bets. Because Counter-Strike is crazy. Adică îmi pare rău să vă zic, e ca la fotbal, sunt unele meciuri spectaculoase, dar și foarte multe meciuri de-astea în care se joacă foarte tactic și atunci poate nu e la fel de spectaculos, dar n-ai ce să faci, important e rezultatul. Dar sunt foarte multe situații care joacă foarte corect, și nivelul a crescut foarte mult. Vara asta vreau să dau aguri la PC, nu-s la 14.900, ca așteaptă să se următoarea generație. Sfatul meu, prietenesc. Eu am 13.900, mi-am dat aguri la 14.900 ca idee și că n-a fost upgrade așa de mare. Mai bine mai aștept și să iei generația 15, el le face Adam. He's going back to have a look at it. MYPROTEIN has already rotated down, so they've got that base covered if there is a player who's gone down secret. Și atunci vi se pare că Adam este așa un pic înghesuit acolo în colțulic când se pune camera pe el? Interesting peek from Just. Grenade in hand as well. I've seen a little bit of that today. Oricum iar mă pus cu aeroterma. Și cum mă pot să mă jucam FPLC, mă, să moară Jana? Băi, dacă mă țineam de canter, era imposibil să nu fiu și aici, să moară. De toți jucătorii au ajuns aproape, mă jur. Bine, mă pot ăsta a ajuns după ani. They'll realize secret is clear, but not aware of the danger Haji and Yoko present. La Gen 5 trebuie să schimb și placa de bază, că schimbă socketul. Un minus pentru Intel. Da. Still. Mi se pare că overtime mereu a meritat să ai Intel pe gaming față de AMD. Și nu zic asta pe parteneriate, pe cea că am dat bani pe toate calculatoarele, dar s-au părut mereu mai stabile din toate punctele de vedere. Acum, în ultimul timp, au avut Ryzen niște generații mai bune. Sunt de acord cu chestia asta. Dar istoric vorbind, uite și acum, uite cât de corect joacă și mobul ăsta, să dă în spate, să nu se bage peste el. David G așteaptă, plantează, uite, se bat pe rând, face la bait, se bate ăsta din cabană și joacă super corect situațiile astea. N-a avut nici șansă Hagi aici. Dacă erai mongolez, aveai 2-3 majoruri la activ, păi acolo e ușoară regiunea aceea. Nu regret că m-am lăsat, nu. It was scrappy, it was back and forth a little bit at different stages, but once Movistar clicked into the CT side, it's been pretty solid for them. A few hiccups, but overall coasting to a victory at this point. 4 chances to close out Nuke. And it's not a pretty buy. 2 MAC-10s, Tech-9, Scout, and Galil. Băi, eu nu mă refer aici gen ca și preț sau și calitate preț sau ceva, mă refer strict ca, nu știu cum se zice, ca performanță și, nu știu, am avut general, după ce m-am apucat de stream, am avut PC-uri foarte bune, adică am avut mereu i9 și, nu știu, ultimele generații în mare parte, la asta mă refer. AMD au crescut în ultimul timp, că înainte era jale, ce ai? Erau Ryzen alea. Ooh, and now Davi G hears everything. Tap it away, knows there's one beneath him. It's a scout, it's unwieldy, he's found that. Come on, you koi! Tech-9 in hand. A supraviețuit fix 5 runde, mă, chat sau mai mult? 13-8, and they move on to the 1-1 games. Cheers of Vamos run around. Normal că te sperii când bate Koi, pentru că Koi e echipă mare. Come on, you Koi. The Movistar Riders now, or rather Koi, 1-1, and we look the pistol, you win every. Come on, you Koi. So back to the wall. Haide turcii cu sârbii, nu? 4-1 down. They've got the Monacy AWP, but pistols, by the looks of things, otherwise here. So Monacy will have to step up. Still on that 2 frag scoreline. Round 6. Calyx still with an absolutely lights out scoreline, 7-1. Obviously 3 of those kills in the round with the deagle, really high impact. Him and Magi are both playing
And it's all down to that pocket strat, Anders, because it's really nice little simple execution towards that side. The Molotov down the vent, do a bit of damage to the rotating CTs, meaning only one could get down there. That was Nico. And it kind of set them up, laid the foundations for the 4 rounds in a row. m0NESY taking matters into his own hands, however. In towards Squeaky Door with the AWP. All the smokes completely deployed, though. And down towards lower we go. 3 players. Make it 4. Will be met. Hai să băgăm aici următorul meci NaVi. Următorul meci NaVi. NaVi versus Enterprise. He's down there now as well. Oh, so a chance, pretty decent one for G2 to bring this round back to life. Yeah, some good grenades though could dislodge this particular setup, but I mean it is doable. Yeah, we normally talk about the Molotov. On this side, the boost certainly viable as well, especially if you've got big man Zantares at the top of the tower. m0NESY makes himself known in more ways than one, gets himself a double kill there. Fancy footwork, rotating around that lower bomb side of Nico. Bear in mind, he's been lying in wait this entire time. That's more like it. 2.5 kills should be enough for G2 to survive this round. The grenade doesn't quite connect, and it will be m0NESY and Nico. Hai Hunter, regele! Hunter 6-3, frumos! Frumos. Bă, da, mi se pare că ne-am uitat la o hartă aici și după ce ne-am uitat la o hartă și am intrat la alții, tot harta am nimerit-o, mă, incredibil așa ceva. Bun rău victoria asta, bună rău victoria asta. Bună rău victoria asta lui Adames. Important, very, very important. Well, here we go. m0NESY's absolutely fine and remains to be so after losing the previous, the Eternal Fire 4 rounds in a row. They still have $4,000 each in terms of residual cash. Outside, wall of smokes. De ce l-ai pus pe Hunter? Mi s-a părut că, nu știu, am simțit eu că o să-și revină concursul ăsta. Că s-a băgat update-ul ăsta și mi se pare că e un update care îl avantajează pe el. Mi se pare un update bun pentru Hunter, pentru stilul lui de joc. Adică mi se pare foarte apropiat jocul ca și feeling de CSGO în momentul de față, la cum e, știi? S-a mai nerfuit un pic movementul, ceea ce din nou mi se pare ok, mi se pare mai balanced și nu văd de ce n-ar juca bine în punctul ăsta. Nu mi s-a părut Hunter un abuser de ăsta de one-way smoke-uri sau chestii de astea, adică doar că două cu Eternal Fire. HOTSTEPPER at Hunter dead without even any chance to reply, and that's the round pretty much over and done with. My God. That had nothing to do with Woxit's little fake down lower. They just ran out upper, found 2 with a nice flashbang, and yeah, the CTs, like I said, one dislodged from their positions. HOTSTEPPER and Hunter. Oh, Woxix actually bested Nico in that duel. Sensitivitatea superioară. He caught a glimpse of the time was so ridiculous. All right, well, he couldn't win it anyway. That's wild. What a round. Doar Cardeș, haide doar Cardeș cu niște exituri. It's not even one of those really elaborate A executes where you got the Molotovs going back towards the default, behind silos. Like they just had flashbangs coming through the ceiling, right? There were no Molotovs to set it up. There were no interesting grenades beyond the flashes. So it's a kind of an expensive round. They lose a lot trying to hunt down the rest of the kills here, but still 5-2 in their favor. After un pic agentii gâlu. Mă, Huxi, mă! You take it all day long. Mă, Huxi, mă! Money was already decent for them as well. They get another $3,500 per player by winning by virtue of explosion. So yeah, money's no problem at all. And I guess the only bad news is that m0NESY is looking incredibly sharp still, and he saves the AWP, and an AK is in the hands of G2 as well. Which player has got it though? It's going to be Nexa, who's playing that ramp room, kind of where you do want it as well, to have the one-tap potential to take more confident duels, if you so wish. Yeah, so just avoid m0NESY at this point. Like, that's going to be the game. It's difficult, though. He's such a dynamic player. Look, now he's towards outside. T-Red getting aggressive, knowing that he's probably got to carry the team over the finish line because no one else really showed up as of yet. HOTSTEPPER 0-7, Nico 2-5. Hunter's had some moments, but bear in mind he got 3 on the pistol as well. Not to say those kills don't count. I don't really like it when casters say that, but you know what I mean? Like, yeah, that round was like a bit of a lock. Mare secăna, are 2 molotove major, ăsta iar care major toată harta. Needs to get going in these gun rounds. Smoke. HOTSTEPPER's 0-7 at the moment. Jacob did bring it up on the desk as a, as a talking point, was talking out sort of major as a balancing point for that maybe, but not really at the moment.
It's a 3-round lead. They're starting to get towards the ramp room, actually opening this up quite nicely. They've got some nice variations to their strategies here. Mamă, They jos, definitely convinced him it's going to be an upper execution there, but reading it well, G2 have actually re-coordinated themselves back down Mamă, towards uite ce lower. fac ăștia, bă, ce cibor sunt și turci ăștia. Ce le faci? Ce bine s-a băgat și Nexa oricum. Dantares, last player in the ramp room. If the timings work in his favor, he can sneak away just before they arrive. Oh, they've got nothing out of this. So the CT's now in a world of trouble. Monesi urcă din vent cu AWP-ul. Monesi's in the vent. The AWP, good luck, my friend. Impressive to get one. Uxi, regele, primul frag. But he did get a kill on the board finally. Hunter back here. There's only 17 seconds on the clock, but they're going to clean it out. The trade continues. No, s-a oprit Vicadia, crezi că l-a omorât. Dar oricum era și ăla în spate. Era și Nexa în spate. Uite, vezi ce bine a jucat Nexa aici mid round? Nu știu ce poziție are Nexa regele, dar Nexa regele, adică... Valentin, Gheorghiu, mersi de follow. Comentez meciul când joacă NaVi. Ne uităm la meci și nu comentez, că avem comentatori. Nu facem match party aici pe canal. Dacă ne uităm, râdem, glumim. Glumele noastre, râzul nostru. Dulceața noastră și dulceața voastră, că ați dat like-uri astăzi. 5589. Mamă, să facem oare 6000 în prima zi de RMR? Area of the upper bomb site needs to be deployed. Destined for the bomb site floor, no one to receive them. Alex certainly gets a taste of that one though, courtesy of Nex in the ramp room. Da, la 6000 vine Tony așa. Acum na. Dacă vreți voi, adică nu e neapărat problemă. Number one smoke. They've been delivering the traditional wall of smoke time and time again. Ideally throwing it every single round, keeping the CTs guessing. We saw them just send Woxic down before. Obviously, you can send 4 players down as well. And it's Wicardia that tries like this time. Am vrut să pun și un clip. Am vrut să-l pun marți, dar nu mi s-a pus clipul, dar cred că mi se verifică până... Sper să mi se verifice până... Până vineri, ca să pot să-l pun duminică. It's great though from G2. Nice reactive play. You can feel the outside smokes being deployed. You need to take some territory in response, pushing 2 players towards a ramp to guarantee at least a trade there. And they've got much more. Știi cum e faza cu hitul la grenadă, că nu-mi dau seama. Când dă grenadă și atinge pe cineva, se aude diferit și îți dai seama că a luat ăla damage, că e acolo. Practic grenada acum are 3 scopuri. 1, să iei info cu grenada, că dacă bubuie și dă damage, știi că e jucător acolo. 2, să dai damage direct cu grenada la modul să-l omori. Sau să-l spargi smoke-ul cu ea, deci devine o triplă utilitate pentru noi din punctul ăsta. I'm kind of believing. Like they haven't got any utility. If they had just a smoke or a Molotov, you might really give them a fighting chance. But we'll see. Calyx, he stunned us in the second round with that Desert Eagle sequence. We'll have to do the same here again. Players all around him. Monesi, perfectly timed, takes the aggro just as his teammates are going around the corner. If the bomb was in an open position, you might give him a fighter's chance here. Great shots from Arcadia, and presumably they've got the kip, and it'll be absolutely fine. G2, no nonsense this time. Well handled. Even on a 5-on-3, like that's a difficult round to Furat un pic runda asta. You don't know what you're up against there, but they communicated in such a Întrebare la ultima oară update ai simțit? Bă, și eu am scos FPS-urile din ce vorbeam cu chat-ul, că s-a uitat ei acolo la FPS-ul ăla din colț. Doar că mi se pare că se mișcă mult mai fluent jocul și atunci cumva pentru mine n-a fost o problemă, că nu-mi framează, știi? Și mi se mișcă bine jocul. Dar pentru alții îmi dau seama că na, e rău, dar... Să vedem. De unde îți dai seama că ai dat damage pe ea ca să știi că e cineva acolo? Bă, n-am vorbit, mă, română, n-am zis că în momentul în care bubuie grenada și e cineva acolo, se aude diferit față de atunci când bubuie grenada și nu e nimeni acolo. Se aude un sunet diferit, se aude un, nu știu, un sunet, cum vrei să imiți sunetul ăsta. Când dai cu grenada și îi dai damage cuiva, se aude diferit față de atunci când e doar grenada și bubuie și nu dă damage la nimeni. E simplu. Getting to the closing stages of this first half, but a course correction from G2 after losing after winning the pistol, I should say. They gave up. Da, nu vreau să citesc sunetele pe care le faceți voi.
mean, they're making up for it slowly but surely. They still have a couple of players that have hardly Poți să been intri pe un server, practic pui un bot lângă tine, dai grenada să vezi cum se aude că nu dai damage și după dai grenada în bot să vezi cum se aude. E simplu. Adică poți să testezi pe server să vezi cum se aude, că se aude la fel pe fiecare hartă. Now they don't know that a lot of couple of players are crossed, but they're going to find that out pretty quickly. Nexa able to call in the information right away, so they have a great read. They're getting all the kills. Honestly, missing none of the shots at the moment. As G2 will tie up the game and make it a 5-5 scoreline here. N-are mă treabă, nu e de sunet, e o diferență, îți dai seama pe orice pereche de căști, dai seama și pe boxe. Intri pe un server, dai acolo la practice să-ți bifezi alea, dai un nade care nu atinge pe nimeni, dar îl dai lângă tine cumva, să auzi, nu-l trimiți, nu-l dai pe short, că n-auzi pe short, gen, auzi dacă e aproape de tine, dacă explodează nade-ul lângă tine, auzi. Nu auzi dacă e în cealaltă parte a hărții, n-ai nicio șansă, să e aproape de tine, nu știu. Pune un bot să stea în rampă, de exemplu, dă un nade de rampă înainte să vezi cum se aude că nu e nimeni în rampă, după care pune botul acolo și dacă vrei să fac eu o exemplificare rapidă după meciul ăsta. N-are treabă volumul în care poți să ai și 001 volum, depinde cât de tare e sunetul Windows, depinde de mai multe chestii. Sunetul se aude, adică auzi același sunet, dacă ai volum mai mic sau mai mare, nu auzi mai puține lucruri sau mai multe. Auzi la fel, doar că le auzi mai tare sau mai încet. Asta e micul. De ce play a făcut Nicola? 3 cu 6 aici. Still plenty of time, but CTs don't really need to be part of these battles. m0NESY caught off position. CNAU-ule, dacă vrei să-ți prezintă autorizația pentru live, ia-ți membru. Sau deja 10 pe footshop când explodează peste orice reducere. Ai zis cumva, Alex? Băi frate, boar, ce tare ar fi să existe un cod de reducere peste alte reduceri, un site unde există și haine, și Adidas, și accesorii, și de toate. Mai ales acum că e Winter Sale, nu știu, doar zic așa, na. Mai apare și pe ecran, na. Deci la un festival ăsta la Antol. Că vin Swedish House Mafia. Și la concert la Coldplay. Am pe fundal lege bagă și urma de 3 kg așa de poftă. Mamă, Mihai. Succes la mamutul ăla. Se aude diferit și cod de reducere când îl pui peste o altă reducere, corect? Da. Auzi că vine Ed la... Nu știu cine e băiatul ăla, sincer. Nu vin la bici, s-am fânjat. Îmi place să mă uit la festival pe net, dar nu m-aș duce acolo. Dacă ar fi în București, poate m-aș duce, dar așa să mă duc până în Costinești, nu. Mi se pare prea așa, prea haos. Cheeky little Mac 10 there for Maja. We talked about pocket strats before. You're definitely going to have to deploy one here. You're not going to be working any picks for the Tech 9. Ok, Saga. Nu știu, nu pot zic că mi-a displăcut vreun festival neapărat sau așa. Adică dacă ții la toate bile dinainte și te duci, e vorba doar de ce artiști îți plac ție și de... Cozi sunt peste tot la băi sau așa. Hunter, de ce faci transfer Hunter aici? Oricum e bine rău Hunter. Alex stuck in the corner, Woxic not ready for it, didn't really realize. Yeah, it's so awkward. Oh, yeah, I don't think he's ever getting up this ladder now. LOL. What have you done? I-a dat în joseală, stropeală, stropeală. Doamne, ce-i faci, băi, m0NESY, băi? Doamne, ferească Dumnezeu. Wow. Yeah, I was not expecting it. We need to see that from his point of view. What a disgusting way to end the half. What a demoralizing way as well. Just before halftime, we've absolutely rocked him in this round. Desert Eagle comes out, he jumps behind him, takes the full damage, and gets the maximum distance Zeus as well. That's so sick. It's such a m0NESY way to close things out. And after winning a huge spell of rounds there, like G2 might have been done for, but towards the end of that first half. Mamă, dar vezi că Zeus o sta să moară Jana aici de bun, mi se pare prea OP. Uite, în situația asta, cum ce șanse avea? Așa că se uita la el, dacă nu se dădea în spate, îi trăgea direct m0NESY. Deci nu are voie coachul să vrească în timpul rândei, pentru că înainte erau echipe care, de exemplu, cum a fost NaVi în trecut, când era Zeus la ei, l-au dat afară pe Zeus pentru că făcea Starix la igălă, știi? Și
Practic nu mai aveai nevoie de un igălâ dedicat, aveai coach-ul care îți făcea igălâ și devenea foarte important coach-ul și atunci l-au limitat. Na, că până la important sunt jucătorii, nu neapărat coach. Și coach-ul vorbește doar la pauze pe care le pui tu sau... Na. A început Virtus Pro cu Fnatic Chat? A, nu, acum trebuie să înceapă, nu? Sau? Joacă Ancient. Se joacă Ancient. Ar trebui să-i bată rău de tot Virtus Pro, dar să vedem. Tipa astea să înveți fizica pentru bac, cam într-o lună așa, nu știam nimic acolo. Dar e foarte puțin de învățat, ai niște formule, dacă înveți principiile și înțelegi și așa e destul de ușor. Dacă eu acolo înainte nu știam formula la G, la greutate. Nu știam că e masa ora accelerația gravitația. Eram opit, ești nebun, dar cumva am învățat, adică... Orcardești, mă. Să că am fost la știința cu Pănisan. Să zia ceva teribil, nu trebuie să fie NaVi la 9. A fost un meci la NIP 22-20 de la 11-2 pentru Amcal. Au câștigat Amcal 22-20. A fost acolo un meci, că altfel eram pe spate, ești nebun deja. Gândește-te că G2 cu Eternal Fire, ca să-ți faci o idee, este ultimul meci de pe stream-ul ăsta. Aici se termine și gata. Acum putea să fie gata și în partea cealaltă. Nu, acolo, acum începe Fnatic cu Virtus Pro și după e NaVi. Era la bag la fizică, am luat puțin la 780, că ultima problemă am avut electricitate și am calculat valorile rezistorilor la invers cum ar veni. Adică am pus R1 o valoare și R2 o valoare și m-am încurcat cum ar veni și nu mi-am punctat nimic. Și cealaltă grilă, am greșit două întrebări la grilă pentru că ne-a spus că nu o să ne dea nimic cu energia cinetică la bag și ne-a picat energia cinetică la bag și n-am știut să fac alea. Și de asta am luat 780, că dacă rezolvam problema aia mai îmi dădea acolo un punct plus alea două grile și luam 10 la fizică. Dar e ok, am că n-am avut bani de meditație, am luat 9 la mate, 850 la română, sunt condițiile în care n-am știut cine a scris poezia, eu zic că m-am descurcat românește profesionist, ești nebun. Și mor la fizică acolo înainte v-am zis, nu știa nimic, am luat o culegere din clasa 9 și m-am apucat să învăț. Am tras draperile în casă, bune, am tras draperile înainte să fie muzica aia, melodia aia celebră. Și m-am apucat așa, am stat o săptămână, am fost plecați ai mei la țară și fiecare zi continuu, probleme, mai mă șicam un pic, mai băgam probleme, mai asta, dar eu și cu mine, aici, n-am vorbit cu nimeni, n-am ieșit afară. M-am pus o săptămână, știi cum s-a margeana, că m-am întors pe săptămâna aia să spirea profesoara de fizică, nu știa ce se întâmplă. M-a întrebat ce am pățit, de cum de știu, cum de... Ea își făcea deja filme de-astea, cum se justifică că nu iau eu bacul. Eram pârnaie, îți dai seama. Nu, mai are nici șansă, mă. Atenție, e groasă pentru de aici. Mi-am luat 9 și la fizică, mi-am luat mare țeacăr la 10 cura. Da, bă, nu e, fizica mi se pare ușoară, lumea fuge de așa, dar e ușor, adică chiar vă zic, chiar e ușor. Da, în păcării românește, e clipul ăla cu bacul, e 100% adevărat. Gândiți-vă că am luat 855 la română în conține care nu știam cine a scris poezia și am învățat la română, ultimii 2 ani de zile n-am avut caiete la română. Și am învățat poezia aia, l-am dat la jumătatea clasei a 12-a, ne-a zis doamna profesoară că vrea să ne asculte pe toți la vorbit liber, să-i povestim chestii despre o poezie. Bineînțeles că nu mi-am învățat nimic înainte de asta, dar aveam 3 ore de română, una după alta la momentul respectiv. Și știam că mă ascultă la 3-a oră și am zis, bă, până la 3-a oră, până îi ascultă pe toți. Asta dacă reușește în prima serie de 3 ore, că na, trebuie să asculte 50 de pe fiecare, dura o grămadă, îți dai seama, la 20-30 de elevi. Și m-am apucat să învăț poezia și am reușit să învăț o pagină aproape pe de rost, adică din aia. Am știut eu o pagină jumate, 2, dar din prima pagină am apucat să zic, că mi-a dat seama că eu fiind ultimul nici nu o să aibă răbdare să mă asculte total. Adică am zis, bă, dacă știu o pagină 100% e suficient să-mi dea notă de aia să scap, că nu mă interesa. Și când a dat poezia la bac, mi-am adus aminte de chestia aia, deci am învățat eu la jumatea anului, că eu nu învățasem, eu învățasem doar
altceva, plumb și alte chestii. Nu mai știam să dea iar poezie. M-am adus aminte de aia, dar nu mai știam cine a scris poezia și m-am apucat să scriu acolo vrăjeală de alea. Ceva am povestit în clipul ăla. Măsura versului format din... nu, am scris că poezia are o măsura versului, dar n-am știut care. Am scris că are o măsura versului, că orice poezie are o măsura versului, dar nu știam câte. Ritmul l-am scris la mișto, l-am scris invers. Cred că nici rima n-am nimerit-o. Am scris încurciat, era îmbrățișată sau nu știu. Am scris la mișto, îți dai seama. Ce poezie era? Flori de mucigai de Tudor Arghezi. Doar că știam eu că flori de mucigai cu estetica urâtului, mi-am zis aminte niște de-astea și am băgat mâncați și grata o pagină doar de titlu. Știi cum? Regele, ce ai? Și acum dacă îmi dai ceva să scriu despre ceva, știi cum îți bag? Nu există. Am o imaginație infinită când vine vorba de scris comentarii. Nu-mi place neapărat, dar gândiți-vă că eu la subiectul de am avut importanța calculatorului. Păi, i-am explicat lui ăla că dacă deschizi calculatorul, ești gata. S-a terminat viața ta, ești settled. În 2 pagini aș mai fi scris, dar era limită de, știi, nu puteai scrie mai mult, că nu-ți puncta deloc. Subiectul 2 era așa, am zis, știi cum, mai zis calculatorul e settled. Bill Gates, băieții, Elon. Mamă, ce rundă rapidă. Dacă salvează Eternal Fire, cumpără runda următoare. Dar și... Nice spray control. He almost takes down the third in the form of Zantares as well. Great call from nu e greu neapărat la română, dar e mult de reținut. Gândiți-vă că eu n-am învățat nimic, că nu puteam să învăț. Eu nu pot să învăț așa să tocesc. Și mi-am luat fiecare operă și mi-am făcut idei principale, așa de o pagină 4 la fiecare, idei rânduri. Și de acolo dezvoltam eu ce inspirație aveam în ziua respectivă, că nu puteam să învăț. Adică eu când îmi repetam la română, luam foile alea pe care îmi făcusem ideile și repetam ideile și practic asta învățam eu și de acolo băgam vrăjeală, că păi mă interesa să iau punctajul pentru conținut, nu să iau eu notă mare sau așa, că... Ce voiam să fac la Politehnică, nu mă așteau cu nimic română. Păi da, pisiurile alea pe care se joacă nu sunt rele, dar nu mai sunt așa bune. Adică sunt PC-uri care sunt high-end din 2021. Suntem în 2024 și a apărut alt joc, cred că puteau și PGL să facă o investiție. Dar poate o să facă investiție, văd că au făcut uite parteneriat cu Zoe, au adus monitoarele astea tank. Să vedem, poate... Cum îi zice, poate o să ia altele pentru Major. Uite, acum îl știu pe ăsta aici, de exemplu. Vezi că i-au dat nade și îl știu. S-a auzit. Mă rog, nu s-a auzit pe povul nostru, dar se aude din perspectiva, dacă era observerul pe un adversar, se auzea. La Poli te română să înțelegi datina din formule, oricum, bă, ce ai, și la Poli niște materii penibile. Române, de 2-3 rânduri, trebuie să le reții pe de rost. Te aberați rău, adică la modul asta că vrei notă mare, îți dai seama, că așa să păcălești, să treci sau să iei un 7-8, o rezolvi și fără alea, dacă să iei note mari, ții minte și la analiză, păi pe analiza aia mă dădea afară de la seminar, că nu mai avea ce probleme să-mi dea, că ei mei nu știau să dea factor comun pe acolo și rezolvam alea, integralele alea erau așa, la modul, la mișto, că ce contact era, că știam integralele ca lumea, nu m-a interesat că e de a doua, de a treia, nu mai știu cum era, de gradul 2 la de gradul 3, le făceam imediat. Și mă duceam la examen și mă punea ala, să-i zic din cursul aia, să-i demonstrez, mai știu ce, ipoteză de aia, nu știu ce ne-a zis, lasă-mă, mă, și eu, că... Să nu mai zic că dacă erai fată, îți dădeai și te tragi vreo 3-4 bilete de alea, poate picai pe subiect, știi, să iei 10. La băieți, eu cum eram ultimul, îmi pica ceva de ăsta nașpa, n-ai știut, 7, 8, nu discuta prea mult. Mi se pare o evaluare mizerabil de subiectivă și mereu mi s-a părut. Criteriul l-am, dar chiar mi-a picat ăla să mor, nu mi-a picat odată. Criteriul l-am, ce să explic eu la mâncați și gata, o pagină de aia de curs. Lasă frate, e bine și 7. Sau da, sau furier, sau da, ce aia mă nebuneai și de mă când spica unul ăsta, ziceai, asta n-am învățat. N-avea cum să înveți așa ceva, adică trebuia să fii super pasionat și n-avea sens. Bine, poate voi acum aprindeți altfel, nu știu, poate e altă structură, poate s-a schimbat, adică gândiți-vă că e la informatică,
repede poate să schimbat acum, nu garantez. Gândiți-vă că noi trebuia să învățăm, deci se făceau metode de sortare, da? Învățai să faci liste de sortare, practic, să pui acolo niște chestii și să ți le sorteze în funcție de un criteriu. La informatică, da? Deci metode de sortare sau ceva de genul se numeau. Bă, și te punea să, tu trebuia să îți dădea o problemă, da, o ipoteză, de pe urma căreia tu trebuia să faci lista aia de sortare, să îndeplinească toate criteriile din ipoteza respectivă, dar trebuia să le faci pe hârtie. Și dacă greșeai un punct, o virgulă, ceva, era sal, nu. Și eram gen, de ce nu avem un calculator care nu e conectat la internet și să ai pe doar programul ăla, să-l facem să meargă, nu că... Ce fac? Scriu pe hârtie? Adică... Gen, penal rău de tot pe aia. Eu chiar vreau să dau la informatică, că mi se părea interesant. Dacă n-am auzit care e sistemul, am zis, n-are cum că... Îmi fac sânge rău, 100%. A dat un singur băiat de la noi din liceu și i-a zis că îi dă 4 dacă dă. Deci a zis profesoara că îi dă 4 dacă dă la informatică. Și a zis el că nu interesează, că și dacă dă 4 el n-are cum să-i dea 4, că e că face perfect. Și-a luat 10 ăla, adică era grav. Dar e ceva penal. De sentenii cu creionul, hai că acolo mai zici că nu e chiar așa, că... Da. Te mai duci pe undeva, poate n-ai laptopul la tine și mai faci un desen un pic de mână, să mai știi un pic, să miști un pic, să înțelegi una alta, lasă. Understandable desenul, are... Da, trebuie să ai și un pic de talent, știi, să vorba bine ca inginer. Da, să faci cod pe foaie. They're sliding 2 people down. He's still waiting for them at the next corner, so if he's quick with it, he can get the kill. He doesn't have any grenades to slow them down. Gândiți-vă că eu scăpam de listele astea de cod, de mizele astea de cod pe care trebuia să le fac la informatică, că făceam site-uri extra, în clasa 9. Pentru ziua internațională anti-tutun, pentru tot ce erau activități astea extra. Și eu ca să scap de astea făceam site-uri de astea. Eu site-ul care mi-am luat ăla în 12, trebuia să faci proiect de la cu site, cu bază de date, cu darea, eu am luat site-ul din trash 9, l-am modificat la criteriile, mai trebuia să adaug niște chestii, am pus o bază de date la mișto și aia a fost, în 3 minute era pachetat. Ce le faci doar Cardeș? Da, uite ce bani ăștia de. And then maybe go for a double up setup on the CT forces as well. I saw them pick it up. Let me just jump and source 2 TV. And let's see if they are going to be running it. Yeah, indeed. So they've got 2 ops into the next round. That is an old school CSGO. Să dau așa la info pentru că ne formează în viitor să putem verifica un algoritm din ochi fără să folosim debugger, să folosim chestia asta să ne găsim singur greșelile. Bine, Edi, te-au spălat bine pe creier, să știi că așa face lumea în realitate. Stai liniștit, ăștia când au făcut counter-ul așa fac, le verifică din ochi, stai liniștit. Toată lumea, toți programatorii verifică codurile din ochi, când ai pagini întregi de cod, verifici din ochi, îți dai seama, nu? Păi nu. Ce, dacă ai 50 de linii de cod, dă-n ochi așa să-l... Bă, românul oricum îl vede din ochi, degeaba suferiți. Gen la 50.000 de linii, românul vede din ochi așa, îl simte. Îl simte. Oh, smoke-urile lui NaVi și, băi, NaVi. Frumos smoke-urile astea la NaVi. Păi da, mă, sunt profesori jocnici, pentru că nu... E, adică... E și understandable că dacă știi bine programare, îți găsești un job marfă rău de tot așa, înveți chestiile alea și aia e, adică... Na, mamă, ce ghinion a avut Calix aici. Adică mi se pare că e genul de domeniu în care nu merită să te dedici dacă nu ai tu vreo chemare de asta și vreo așa, pentru... Cum îi zice... Pentru școală neapărat, că n-ai putea tu să-ți găsești o chestie să... Da, să te întreții mai bine. Ce fac ăștia, mă? Information on their side. CTs don't have much to work with. The flash towards ramp. Trying to avert the crosses of the CTs and just about gets away with it. 15 seconds now. Honestly, will have to go for the plant. Smokes down, trying to bait them out, and now he will be dropped. Surely a missed shot though from the AWP. Magic coming right through. This is pretty sick. He's making sure that bravo, Magic. Bun aici, Kit că a murit. Kit că a murit, e bine. Did he see anything or was it just a blind shot? I have to find out. My god, Monacy, they just have to avoid him and just try and run down the clock. They can't really kill him at this point in time. No, certainly not.
But that kill from Ricardia coming through the smoke, he was in mini. I have Am fost colegii la informatică între a 12 și acum sunt programator de 12 ani. Da, mă, n-are legătură, n-are treabă, gen, nu. Bă, cred că se plâng de PC-uri, repet, dacă sunt aceleași PC-uri și nu s-au upgradat, de la adică cred că, nu știu, are cineva, mă, 5950X, că nu e importantă placa video așa mult, e problema de procesoare, are cineva 5950X, cum vi se mișcă după update? Că astea cred că sunt și la Major. Adică cum vi se mișcă după update și cum vi se mișcă înainte de update, că asta cred că e problema de fapt. Looks like we won't be seeing any of that Paris magic potentially. Stul ăsta a fost foarte procesoros, foarte popular procesorul, adică sunt conștient că mulți aveți. Păi și cum se mișcă Chunky înainte și după update? Repet, placa video nu e atât de importantă, diferența între o placă video mai slabă și una mai bună e de 5% ca FPS-uri, e irelevant. Merge ok, dar pe respawn am 140 FPS, aia zic, adică e o problemă de la... Na. Losing that previous round, they're on 10-9. What is this from Zantares? It's aggressive to say the very least. I say pull one back there. That was as audible as you like. Pe care ți-e pe casă peste ei, bă. Calyx will find the man advantage. It's Hooksy that's gone down. Hooksy's 3-16. I didn't even notice that. That's kind of a 3 cu 16 Hooksy. I know he's the in-game leader, but gets eternal fire. You'd think he'd be able to keep up, but it's been a pretty rough one for him. But still, a 3 versus 3 technically favors a team. Azi că atunci când se face execul, mai scad grav, dar Arez mergea, ok. Hunter and Nico working in tandem, trying to get full control of the heaven position if possible. Calyx gets himself in a compromised position. Commonly pre-fired, commonly flashed. N-ai știu cum știe pentru intercept acum. Patrolling the extremities of the map. I cannot help you. Towards upper just yet. Pare logo Major, bă, dar mai spamat. Nu știu care e logo-ul la Major, ești nebun. Care e logo-ul, mă? Care e logo-ul chat la Major? Unde apare? Că eu nu-mi dau seama. Cod de reducere MYPROTEIN în descriere. Sau mă rog, apare și pe ecran codul de la MYPROTEIN. Atenție, Eternal Fire Echo. G2 halba e de fapt. Salut, Ang. In theory, they had a good idea of what was going on there. G2, they smoke off one player. E flash-ul ca pe 1.6 de crești pisul dacă le arăt. Anders, we have arrived at the breaking point here for G2. La ce ai dat bacul și te găsi motivația? Bă, nu învăța, frate, nu învăța, nu lua bacul și să vezi ce motivație o să ai după când o să-ți fie foame, că nu o să poți să te angajezi să faci ceva ca lumea. Asta dacă nu... Na. Nu vrei să-ți iei joburi de-astea care nu implică bacul sau și nici acolo să poți să ai nevoie de el. E ok, nu trebuie să ai motivație, să știi, foamea o să te motiveze constant, adică... Dacă gândiți-vă că eu n-am avut bani de meditație, mei au renovat apartamentul un an ăla și mi-au zis, bă, n-avem bani, gen, era rău de tot, adică aveam calciu pe pereți și de-astea, adică, vă dați seama, era rău. Dacă mergeai un pic și pe lângă perete și nu erai atent, făceai infecție de gradul 7, adică era rău de tot, ceva... Bă, n-avem, încearcă să înveți și aia e. Te motivează când nu ai chestii, dar dacă tu nu ești motivat, ori ai și o duci prea bine și te bazezi prea mult pe părinții tăi, ori dacă nu ar trebui să găsești motivația cumva, nu? Ca să faci tu un rost în viață. Hai că mai departe la facultate o dai pe vocații pe altceva, dar bacul îți pare că trebuie să-l ai un examen destul de bază, în afară de... Ai nu poți să treci prin viață chiar să nu... Nu, ai nevoie, mă, de bac, ai nevoie de bac, în principiu. Ca să te angajezi oriunde ai nevoie, gen... Ok, ai că la facultate zici că și acolo trebuie să ai o licență ca să ai un salariu poate mai bun sau așa, dar... Nu voi aveți și filme de-astea de investitori, toți ești nebun, nu mai trebuie nimic acum pentru voi, trebuie doar să intrați să deschideți telefonul și gata, aveți intră banul, știi? Wow, că trebuie să învățați, ești nebun, că nu învățați sub o formă, dar tot trebuie să învățați lucruri. De ce mă felicită lumea pentru video? Ironic. Ironic. Bacul chiar e ușor, adică... If Hunter turned around, he would have had the kill on Santaris instead. 7 nuci coapte comunisti. He was so hungry to get that kill. Așa înșel la 16 și apoi la 20 la vitalitate. Nu mă, frate, stați liniștiți, urmăriți, intrați, că știu niște băieți ăștia pe TikTok, știi cum mă învață să faceți 10.000 într-o lună. Faci 10.000 de euro într-o lună, maxim, ești nebun, maxim. Vă zic eu niște cursuri de-astea, vă recomand, nu învățați, sunteți voi fraieri, ești nebun. Stați liniștiți.
Everything seems to be fine right now. Bă, ce aveți mă viitorii pe internet, mă, ce ai? Un pic, 2-3 cursuri și fac 10.000 pe lună toată lumea. HP to work with, and the bomb on his back. Looks like he's got a plant at the very least. Loves a fake plant though. Yep. He does. Bă, nu mi se pare cel mai important. Cel mai important evaluarea. Evaluarea națională mi se pare un examen care determină dacă ești prost. Adică la modul, cumva, nu știu cum să explic, dacă nu e evaluarea națională, mi se pare că chiar ai o problemă mare, adică eu cunosc persoane care, și am avut colegi și colegi analfabeți și analfabete, gen, da, și au luat aia, adică la modul, aia evaluarea națională e ceva la minim, adică am văzut subiecte, e minimul de să poți să fii competent de ceva, nu știu, adică e rău, adică dacă nu e aia, e rău de tot. They saved the M4. That's absolutely fine. m0NESY went above and beyond for them in that round. 27 kills. Bă, notele sunt relative. Din nou, notele sunt foarte relative. Ei, în anumite domenii sunt foarte relevante și... Dar sunt și foarte relative în multe domenii notele. Adică, având mai ales în România, în condițiile în care, nu știu, nu, foarte mulți nu lucrează în domeniul care termină studiile, nu, notele sunt chestii așa, și evaluarea uneori e subiectivă, nu e obiectivă, adică nu vă luați și vă stresați prea tare pe note. Acum dacă ești la limită mereu cu 5, poate ar trebui să fie un pic de întrebare, ori nu depui efort, ori e ceva, dar nu din și asta poți să fii mereu la limită, dar pentru că nu-ți dai interesul și că nu te interesează, dar tu să ai o inteligență nativă în tine și să te descurci, să fie o fire logică, dar na, toți suntem diferiți, nu suntem toți la fel. Sistemul de învățământ e pentru toată lumea, pentru unii mai bun, pentru alții mai rău. If you look at the money on the CT side, right, this round is everything to them. They're going to have to try and maybe fight for overtime if it keeps going like this. Magic goes down, Woxic, not quite the 2 for 1 that he probably needed to make this a little bit closer, but you know, could still be done. He's got Cardio on the other side, he's been playing pretty well. He might have been better off taking the re-peek there. The Molotov was shallow. I think he should have gone for another. But that'll be for naught. We'll see if G2 can stick the landing on this one. Oh, that might be enough to do it with Cardia, only with the MP9. Woxic! A nice idea. The bomb planted. He ruffles their feathers, and Dink connects to the MP9. And back in the day, Woxic, one of the best clutches with the AWP we had in Counter-Strike. N-are șansă, mamă, nu pot să cred că a făcut la fake jos și acum fegea la 29 de secunde. An interesting idea there. We've seen that double ramp rush in the CTs a couple of times now. It's very audible, hasn't worked out for them thus far. And it does cost them the round here. Am avut o colegă care a luat 3 la mante la evaluarea națională și posați la arte acum are 10 este. Bă, din nou, depinde, adică important este să-ți găsești așa o înclinație către ceva. Poate ești mai bun la aia, poate ești mai bun la aia, nu suntem la fel. Fiecare are calități și defecte, ești nebun. Nu e, adică nu vă stresați atât tare pe note și pe chestiile astea, dar trebuie să faci un mic efort să iei chestiile, un pic. They'll take their second tactical timeout. Rămâneți șocați cum la clasa 8 nu știu diferența între litere mici. Bă, acum, în de vedere că e TikTok-ul ăsta cum e, nu mă miră, îmi dau seama că e foarte rău. Dar am văzut că e foarte rău pentru că au scăzut dificultatea subiectelor constant și deși au scăzut dificultatea subiectelor, oamenii încă pică în continuu, adică e din ce în ce mai ușor, din ce în ce mai puțină materie, din ce în ce mai așa și tot e rău. Adică nu zice nimeni, bă, ai foarte multă informație la dispoziție, n-a zis nimeni. Mamă, dar mi se pare că e gen ceva... N-am crezut în viața mea că o să vă recomand vreodată să... Sau nu m-aș fi așteptat să vă recomand să citiți gen chestii, dar mi se pare că e singura soluție în momentul de față, să mai știți câte ceva așa ce v-ar interesa, ca să vă scoată din TikTok-ul ăla, mă jur. Că mi se pare că eu cel puțin dacă stau o oră pe TikTok, nu pot să adorm, eu sunt prea agitat, nu știu, mă agită prea tare. Nici nu prețin nimic, adică dacă mă chinui să mi-aduc aminte 3-4 TikTok-uri astea pe care le-am salvat și le-am arătat le-am arătat oamenilor așa în general, dar nu... Păi da, mă, dar e frumos să citești, dar știi care e? Noi am fost obligați de-a lungul timpului să citim chestii care nu ne interesau și de-aia ni se pare nașpa. Și asimilăm cititul cu ceva nașpa. Că așa instrucțiuni la joc și alte chestii, poate am mai citit, dar alea le-am citit că am vrut noi să învățăm chestii. Nu, e mai ușor, bă frate, nu lasă-mă cu liceu, cu bac, cu alte chestii cu de-astea. Eu vorbesc strict ce se dă la clasa 8-a, că am urmărit și eu ani de zile, e mai ușor ce ai.
Uite, chiar e rău la back pick aproximativ 50%, auzi. Și nu toți dau back-ul, deci e rău, chiar e rău. As mentioned, the money was battered and bruised on the CT side. Managed to find match points, but it all comes down to this. Round number 24. Bă, eu n-am înțeles, adică n-am înțeles, am asociat cititul tot timpul cu ceva nașpa pentru că mereu am fost obligat să citesc chestii care nu-mi plăceau, adică am făcut-o de nevoie. Acum că am găsit niște subiecte care mi-am dat seama că mă ajută pe mine în dezvoltarea personală, să fiu mai fericit în viață, să înțeleg anumite chestii, să înțeleg de ce gândesc cum gândesc uneori, să înțeleg, să mă înțeleg în primul rând pe mine, să mă dezvolt eu ca persoană, se pare foarte interesant. Și se pare activitate foarte bună. Și relaxantă, mai ales înainte de somn, adică jumătate de oră, 30-40 de pagini cât apuc să citești, știi cum dorm, puiuț, relaxat. Atenție, runda asta. Sincer, sper să fie overtime aici, că decât să ne uităm la Fnatic cu Virtus Pro, mai bine vedem overtime aici. The jump on him, he had the sneak up. There's no way that m0NESY knew that Calyx was coming, but his reactions are on a completely different level at the moment. Santara's setting up for a retake. Gotta try and even go for it. Bă, eu vă zic unde stau jucătorii, dar nu vreau să vă duceți să-i deranjați sau ceva. Adică dacă îi prindeți pe afară, îți dai seama, cu mare drag să faceți pe așa. Dar nu aș vrea să vă zic unde stau, ca să nu optun un Virtus Pro. O să se termine repede acolo, e bine. Hai că e bine. Poate încep NaVi un pic mai devreme. An excessive amount of frags, 33 in regulation, instrumental in the success of round number 24 as well. That presence of Mindlanders, like it looked like Calyx had the perfect flank. He did. Perfectly timed. m0NESY, none the wiser, but all of a sudden, Spider's sense starts tingling. Auziți cu mai multe locații. So sick. Bă, nu știu de unde ai auzit tu Marriott și Hilton, dar eu știu doar de Radisson. Acum dacă i-au împărțit pe fiecare, eu știu. Na. Bineînțeles că nu reușesc Eternal Fire să închidă meciul și iau prima rundă de overtime, nu? Aia zic că, vezi, sunt diferiți, adică Ime stă la el, bă, a zicea că nu stă pentru că e departe. Ime stă tot în Titan și a zis că e departe de unde se joacă și n-are să facă atâta pe drum și plus că stă cu echipa acolo, adică na. Seara fac pregătire, tot ce trebuie, stau și ei împreună, na, fac bonding cum ar veni, că na, nu... Chiar dacă au stat o lună și ceva împreună, important e să se cunoască cât mai bine. Ce că citești, bă, v-am arătat, am citit Arta Manipulării, am terminat-o. Kevin Dutton, cred că se numește, sau Dutton, nu știu ce zice. Kevin Dutton, părea englez, parcă era englez, dacă mă aminte. Și acum citesc ceva, flux, energia, fericire, o chestie de genul. Am citit un pic din ea, interesant, explic așa un pic. Mă rog, n-am apucat să citesc-o, dar te face să analizezi lucrurile diferit, așa, în general despre fericire. Despre ce înseamnă fericirea în general. That's a big step in the right direction for the CT side at the moment. Yeah, indeed. Auzi, G2 stă la Radisson Blue, auzi. Da, m-am citit auzit de Radisson, dar de asta de Hilton și de Marriott n-am auzit. Currently up 8-1 on Ancient on the CT side, Anders. So they're looking good for a 2-0 start here. But here we are, Zantara is showing us. Da, mă, Vance, e lege nescrisă asta, dacă nu închizi meciul, în overtime e tu prima rundă. Honestly boosted up with the T-side orb. Speaking of which, we've got Major trying his luck towards the ramp. HOTSTEPPER finally showing Ce unghi a ținut Huxu. a couple of bangers towards that trophy position. 6 cu 19 Huxu, nu? 6 kills now. They've got the advantage. With a 25 and a 5 and 4 in their favor. It's Ricardia holding towards up. Let's G2 recalibrate. We know câți ani ți-a luat să ajungi de aici? Păi, îmi fac din 2017. Counter mă joc la nivel competițional din 2010, cred.
Deci pot să zic că am buletin, mă rog, nu m-am jucat 14 ani competițional, că m-am lăsat în 2018, dar am jucat ceva. A făcut NIP 21, nu, a făcut 22-20, s-a terminat acolo. A fost aproape oricum, adică... A fost aproape. 10-1 VP, ok. There's the opening that they needed Nico to get that one. 30 seconds left here. They're really running it down low. Hunter, though, will pick up a card here, and now the pressure is on. Woxic knows they could be coming outside. He's got to be aware of it. Calyx out there to help him, but the bomb is definitely going to be planted here. Adică să știi cartea vers cu vers, mă. No, it's over. Might as well save the AK. We'll be able to buy, of course, next round, but he can't purchase the AK-47s. No real nu ascult cărțile, nu, le citesc fizic. And that's going to be G2. Fizic. Find some very important frags. Mă gândeam să-mi iau un Kindle de ăla sau... Mă rog, acum are Alexandra Remarkable de ăsta, deci cred că pot citesc pe el dacă e. Dar e marfă și experiența de hârtie. Keep 4 players alive here as well. Monacy still on 33. Some of the other teammates chiming in at this stage. It's HOTSTEPPER. They got a very important kill towards that. Ramperum took that match with the AWP. That double orb setup doesn't do too much for them. But there we have it. G2 find their first of Mamă, ce bine au bătut VP aia acolo. E bine rău de tot. Începe repede NaVi chat. 10-1, mamă, ce bătaie. A, 10-2. Nu cred că le age. Mama, regim 14-2, mâncați. Mamă, dar Fame 21 cu 3 are chef rău de tot Fame ăla. They will relinquish control of the double orb setup. It's going to be Woxic, who, I'll say it, like, has been pretty underwhelming on the CT side, hasn't got much done, but his teammates have stepped up where required. And we've got AKs across the board. Like, Monacy hasn't even used an orb on this T side. He's just been an absolute monster with the AK-47 as they set up for an A execution. Doing some bottle flips to get the Molotovs ready. They're going to be burning out Major here. I don't know if that's going to be... Yeah, they're going to land a little bit further behind, so he's quite happy to just be stood here for a minute, putting down some counter grenades of his own. That one landing on HOTSTEPPER quite nicely. Still down to the early kills. Flashes going through. HOTSTEPPER, the first man in to get the kill as well. What a double opening. Hunter to claim the second one, but everything's working to perfection at the moment. Monacy couldn't even really see what he was shooting at there, but Wakadi is dead anyway. Wow, that was expertly played. We need slow motion replay of every one of that. Shout out to HOTSTEPPER as well. He only gets the one kill there, but the flashbangs he provided from the heart, the double flash, like you can turn from the first, but you catch in the second. Everyone was blind as you like that. And he gets the first, does significant damage to the second as well. Nothing Woxic can do, and that's been the case of the CT campaign. Smiles all round as Monacy is absolutely destroying them out there right now. So 2-1 on the T side. Bit of a death sentence here. If they just get one round on their CT campaign, that's double overtime guaranteed. 2 to close things out. If you're not aware, if you're just joining us, it's first to 16 in MR12. You can see those flashbangs absolutely destroy Eternal Fire. Nice work there from HOTSTEPPER. Had a difficult game, but he's instrumental in finding success there in the final round of the first half. They'll switch over to the CT sides. Nico. Had a rough one here, not a bad Sorry, am revenit. De ce pare Nico mereu supărat? Este concentrat. This is becoming a problem now for Eternal Fire because the longer this game stretches out, the more Nico's kind of waking up, right? Vedeți ce frezare, mai dai și 200 de lei pe aia, 200 de euro poate. Hunter's been playing well. Obviously, Monacy is on a whole different planet at the moment, which is the major problem they've been running into. But again, if it stretches out even more than this, then Nico's going to start to wake up. Fraguri într-un meci, zice că e Dong Best Player, pe e Dong Best Player. Monacy, deși joacă cum joacă, are rating 1.20 mi se pare și Dong are 1.40 levels. E vorba că Monacy mai face și exit fraguri, adică din astea 34 de fraguri, vreo 8 sunt exit fraguri ca idee. Adică a făcut 3 la rampă odată, după într-o rundă tot așa. Niște exituri, mă rog, de fapt nevermind, are 1.28 și Monacy, e bine rău. Monacy acum, în momentul de față, e al doilea cel mai bun jucător, cred. Cel puțin acum a început anul peste Zivu. E Donk, Monacy și Zivu, cam așa, asta e topul până acum. Dar e abia începutul, trebuie să vedem ce o să câștige, ce o să alea, na. Problema la G2 în continuare mi se pare Nico, care nu mai funcționează.
1.49 donk. Da, e altceva, mă, dar și muniția a început foarte bine anul. Plus că dacă G2 o să joace mai bine, indiferent ce stațuri o să aibă donk, dacă Spirit nu mai câștigă nimic, deși au câștigat deja Katowice-le important, trebuie să câștige G2 măcar, nu știu, ori Major, ori Cologne, ori ceva, să câștige un concurs ăsta mare, că altfel o să fie greu să ia muniții locul întâi. Dacă nu ajung în finale și de-astea, știi? Walks away, it's so close. They spend a good 15 seconds on either side just waiting for it. And Monacy, he might have found a good bit of opening. Nu, ore lejer. Mai avem puțin, oricum mai avem o oră maxim. 4 versus 4 all of a sudden, and we're down to 40 seconds here, but might be a chance out of the vent. Santaris, he's been spotted already. Hooksy feeling the pressure now, and he can't land that shot. Mergem un club la o zi de naștere, deci o să mai, cred că când începe NaVi, mai bag o cafea. And they've fallen back. They're leaving him the bomb site. They say, we don't really care. You can have the site. You just can't have the bomb that goes with it. 18 seconds now. And it's slowly whittling out. He wanted to fight, but he's not going to get any. Great discipline on G2 here in this 1 versus 3. Nico the one to find him. Like I said, you needed to win before Nico got NaVi a jucat, da, au bătut Iaspar Mihai. A avut 1.73 parcă rating și acum joacă cu Enterprise. Dar trebuie să termine la Virtus Pro acolo să joace și acolo scorul este 11-2, deci o să se bată, cred că repede Virtus Pro. Bă, că au pus bomba 5 la 5, cred că să facă ea save, deci 12-2, o să termine repede acolo. 1.79 a avut, 1.79. Da. Ziua ce Smeda, da? Mergem club pe la 200, stai că băieții până la dimineața și după face. Da, mâine iar de la 1 dăm din nou, ce aveți? Oricum pot să stau live, pot să stau în club și până la 5 dimineața, dacă ajung acasă la 5 și dorm până la 12, e ok, e suficient. N-am nevoie de mai mult. Bag niște cafele după și let's go. Șanse se apropie de donk și unesi ca scor? Nu. Tunnel Fire, good job getting ramp control. They have to kind of execute towards lower because everyone's here. All 5 members out. You don't see this too often. I'll be honest with you. This is quite a unusual situation. All 5 at ramp, executing down towards lower. Bă, dacă mergeam sâmbătă, puteau să vină și ei, că terminau, cred, până sâmbătă. Se calificau până atunci, cred. 12 la VIP, dar să răbăm 5 la 5. Molotovs go down below. They don't really touch Nico at the moment. There's a bit of a peek, draws all the attention away. That leaves Nexa with the chance to maybe do something here, but they lose Nico at the same time. Still a good kill for Nexa, but it might not be enough. Woxic finally coming alive. That's a deep angle that he's taken towards the squeak door back there. 2 versus 3. Bomb getting denied. Hooksy cleaned for the smoke. He takes down the enemy captain. And it's a 2 versus 2. 30 seconds left. Everything on the line here for Eternal Fire. They need the bomb plant. They try it again, but Hunter is on it. And now Woxic, the pressure on him. The weight of the world at his shoulders here. 1 versus 2. He's way out in the open. I can't believe he's not spotted. Hooksy caught sleeping behind the wheel. And now it's a 1 versus 1. The drop down, 14 seconds. He finally tries to pick it up. But Hunter is on top. And it's G2 in overtime with a victory. Ce noroc, adică noroc, au și ca bine ce dar a fost meciul lui pe Eternal Fire, au aruncat meciul aici, sincer. A aruncat meciul aici, to be honest. Ia să vedem aici. Doamne, să fie așa blessing, să scăpăm de Virtus Pro ăștia, să ne uităm la ei la meci la limită, oare? I don't like this push though. I mean, the information play is fine, but 2 players pushing A main, you're so far away from any help. Yeah, it's going to be a really slow rotation, and your teammates are going down. They're under so much pressure. Good shot from Afro. Has to delay. Has to soften up a couple more players if Fnatic are to close this one. 15 seconds left. Flit's not in a great spot here. Mir's the bomb carrier. His teammate's gone down inside a cave, so you really are relying on Flit. And that bomb plant, well, it hasn't come through yet. Mir is now trying to put it down. He will. His teammate's given him enough time, but Flit is now removed. And Mir has to clutch it to close out this map. And he won't be able to do it. Crims comes in. Another clutch for Fnatic, and that will keep them alive for a little bit longer. Yeah, nice win from Crims there, and that's a tough situation. VP almost claws that back, but just enough traps set up. Jame can't make it through cave. Good job waiting and delaying as long as possible for that play, but even still, gets so dicey. But you're right, it is. NaVi dacă bat 2-0 acum, bă, dacă bat NaVi 2-0, cred că joacă cu Virtus Pro. Stai să mă uit un pic, dau alt tab, că oricum nu e neapărat. Deci stați un pic să dau refresh aici, că s-au mai jucat meciuri. Deci Amucal au câștigat, Bedman au câștigat, Coi au bătut, Nine Panda s-au bătut, G2 au bătut.
Virtus Pro bat aici, deci dacă NaVi bat pe Enterprise, joacă cu Virtus Pro. Dacă, Doamne ferește, pierd, joacă cu Bad Boom, dar au Virtus Pro momentan. Și Koi joacă cu Nine Pandas, mi se pare un match bun mâine la Koi, to be honest. Mi se pare un match bun. Iar eliminările sunt Socu Nip și To The Bridge cu 3 de max. Cred că o să fie 2-0 aici, deci bat 3 de max pe To The Bridge, iar aici Nip cu So Derby. Nu știu exact la ce oră sunt meciurile, adică cum sunt puse meciurile mâine. Pare că sunt puse meciurile de 2-0 prima dată. A? Sau? A, nu, e un 2-0 și cu un 0-3 în același timp. Mâine. Pare. Da, uite, de la ora 3 e un meci de 2-0 și un meci de 0-2. La ora 6 la fel, ai un meci de 2-0 și un meci de 0-2. Deci, na, probabil o să ne uităm la un meci după Koi, după NaVi dacă bat și vedem ceva. Vedem celălalt meci de calificare. Deci o să avem meciuri tari mâine. O să fie tare. E bine că au pus așa un meci de 2-0 și un meci de 0-2. Mi se pare nice. One more time in middle. Flit will hear this aggression. Calling out to his team, they have control of B lane. Și după arta asta, hai să pun aici la next game. Ah, de fapt e pus next game-ul, sunt prost rău de tot. Ba da, Nexus joacă la RMR, dar e în grupa B, asta e grupa A. GB Alexandru, mersi frumos. Cea, dacă sunteți noi, un like dacă vreți să facem 6000 de like-uri pentru aceste 9 ore 600 de live. Mai avem nevoie de 113 like-uri, ar fi tare rău să facem 6000 de like-uri din prima zi. Și cred că cu meciul NaVi putem să ne ducem chiar în 7000 de like-uri, ceea ce ar fi insane pentru prima zi de RMR. Vă mulțumesc frumos pentru faptul că sunteți aici și că susțineți acest canal. Adică să nu înțelegeți că trebuie să o faceți cumva cu like, nu știu, cu donații sau cu membri sau chestia asta. Contează foarte mult și că sunteți aici, contează un like care e gratuit enorm de mult, un share poate sau un story, e o efectiv susținere gratuită pe care o puteți face oricând și apreciez foarte mult dacă faceți chestia asta. They're attacking into the B bomb side. This is the best chance for Fnatic to step up because two players here, QB, undetected from the cubby. It's Fame and Floyd gone. But now he's the only player left, and I don't know how he's still alive, waiting on his teammates to try and help with a flash, but it's ineffective. He will fall. A încercat Crim să dea un flash, dar n-a fost bun. Previous round he was able to keep his team in this game. Dacă nu au internet pe LAN, cum trebuie să văd screen-urile că trebuie să fie conectat la serverul Valve? Se pot conecta doar la serverul, doar la inventar cum ar veni, ca să aibă skin-urile atât. E o rețea făcută custom, bro, șmecheră. Ok, nice. Come on, you NaVi! Deci pe stream-ul ăsta a terminat totul. Avem doar NaVi cu Enterprise. NaVi cu Enterprise, chat. NaVi cu Enterprise. Let's go. Let's go. Let's go. Am scăpat de VP. Am avut noroc astăzi. Am evitat frumos finuți. Nici n-am simțit că au jucat astăzi. Au făcut 2-0, dar n-am văzut ce au jucat astăzi. Am evitat finuți. Au jucat cu So și cu ăștia. Am văzut 3-4 runde. Oamenii mei. Ia zi la fantasy ce se întâmplă aici. Bă, cumva am 2 puncte la Hedrick. La Magisk ăsta am doar 19. La Adam am mai luat niște puncte că a câștigat. La Hunter ăsta am multe că a bătut și a jucat bine în ambele astea. Ia. Hedrick have an off day. A luat minus un punct cu Eternal Fire. A, nu, stai. A, încă nu mi s-au pus astea, mesajele astea aici. A, uite aici. La Hunter am luat 5 la booster, 6 la team points și 11 la player points. Deci a fost ok, am luat 20 de puncte la Hunter în total. La Adam am luat 2, n-am luat nimic la booster și la player point a fost pe 0 cum ar veni, dar am luat 8 puncte că a câștigat el. La Magisk am nimerit rolul și am luat 3 puncte. La Hedrick am nimerit rolul și am luat 3 puncte. Deci e ok, adică, pana mea, dacă joacă bine Mihai acum, sunt ok. Dar oricum, am scăzut mult, am 7513, ce ai? Cum repui roluri înainte de fiecare meci să apare aici să le pui roluri. Ce ai? Let's craft. Ce ai, măriche?
Asta e? Ah, ok, nu e ceai. Acum am văzut, nu e ceai, e coi. Ok. Not bad. Oare când a aterizat în București și a adus aminte cum l-a bătut NaVi pe cash? Omul meu, mă, ce e omul meu, ești nebun. Ia, ce-a spus Tapalix aici? Da, s-a pus asta, minus Cypher plus Vladan, dar asta văd că asta a pus-o, dar gen... cum zice, am vorbit că la OAS făceau prag, deci nu știu ce să zic de minusul la Onyx asta. Scapă de acá. Doi în spate. Bun. Scăpat de acá, frumos. Respect. A scăpat de acá, corect. Corect, a scăpat de acá. A scăpat de acá, corect. N-a greșit cu nimic. M-am urcat pe scară cu aia din greșeală. Doamne ferească Dumnezeu. Bă, dar acum le zis, bă, câte zile de cât de mult trăiesc ne jucând omoro pâlă, frate. Cât de mult trăiesc. Prefer oricând să-mi facă nervi Mihai. Mamă, incredibil. Haide, viața. M-am urcat pe scară cu aia din greșeală. Ce ai, mă, mă așteptam să pună clipul ăsta pe Twitter să zică că e jocul stricat. Bagă-te la creație. Jaxi regele. A, dar Get Right are sticker urât, mă. Jaxi regele. Da, dar e greu, ești nebun. Jaxi TV. Păi da, dar n-am cum să ascund vexii ăsta, vexite ăsta. A, ba da. A, nu, că e la început. Trebuie să mai pun un sticker, gen Jax, spun așa James. Stickerul lui James. Lui Exist. Sau era pe lui James, nu? E mai ușor al lui James, uite, al lui James. Pun pe lui James, pe lui Exist. Jaxi te. Și trebuie să pun aici un sticker peste ăsta. Gen să acopăr ăsta. Frumos. Marfă ăsta, ești nebun? Raga dog. Frumos, uite cum l-a făcut B. Raga dog, uite. Uite toate variațiile, ești nebun. Mamă, câte stickere are Rain ăsta, să moară Jana. Aș că NaVi nu acum încep NaVi. La cât au pus meciul chat? La fix, în 3 minute. Ia, ce asta? EM Dallas shipping up, welcome to 5 more teams invited to the 100 EM celebration. Mama, l-o stă la EM, ești nebun? Local Hero, partenere astea. Face, Vitality, Mouse, Complexity, NaVi, Big, ok, Big partener. Spirit, Falcons, G2 și Monte invited pe rating și pe care restul sunt calificări, a? Interesant, să fie interesant Dallas-ul ăsta, că sunt echipe bune aici. Să fie interesant Dallas-ul. Here we're in Bucharest, gonna play our first game of the RMR for the major, playing 9 pandas, face up. Bă, nu seamănă cu ăla, mă, din... Chat, nu seamănă cu ăla din serialul ăla, cum îi zice? Cum îl cheamă chat pe ăla din serial, când scapă rău de tot. De e 1 la 1 cu el. Cum îi zice, mă, serialul, dar m-a dormit de 7 ori la el. Walter, adevărat, cu Walter, mă jur, cu Heisenberg, mă jur, uite-l. Mă jur, uitați-vă și voi, 1 la 1. Și nu m-am uitat la serial, că m-am luat somnul la el, dar... Holy crap, this match between Ipen, Amcali, Summer și CS. King creators are cooking. Oh, skin-urile pe Zeus să fie interesante. Will you be my Valentine? Bun. Nu. Să așteptați să fie. Nu pot să cred. Uite o echipă bună.
No. Nubi. Mamă, când e asta să moară Jana, ești nebun, are 8 ani. Ia, asta e aia lui Boros. De stai un pic să înțeleg situația. Aici 5 la 3. Ok. Mă rog, 4 la 2 a fost rând, dar a fost 5 la 2. Mamă, uite ce rundă au pierdut aici, se făceau 8-8, îi băteau Falcons. Wow. And sure, they're relatively low on HP, but if Carrigan can make anything happen here. First kill is his. Oh my god, it's down to 1 versus 1. I guess. Mamă, incredibil. Wow, ce rundă aruncă Boros aici, au murat unul să termina runda. Și de aici au bătut ăștia, incredibil așa ceva, vai. Yeah. It's really bad that we are playing a qualifier for the first CS2 major on bad PCs. Unlucky. Cred că sunt tot PC-urile alea moda. Cred că o să le pe altele, îți dai seama înainte de major, cred. Nu cred să joace asta pe asta la major. Chiar un delay Carrigan. Carrigan 5 cu 14. Rough start to this game for him. He's tried to make up for it a little bit, but still, it's a 1 versus 2. He at least gets the bomb planted, gets the headshot as well. And Sampaias, he knew that he was down below. Carrigan setting up a flash, and he might go straight for it here. Just tucked into the corner. Sampaias on the other side. He wants to fight. Brought down, shut down, and Carrigan able to win. Regele mă, Caribob, ești nebun. Regele Caribob. 5950X și ca o 4060? Mamă, nu cred mă că o 4060 și ai. 5950X cu 4080 sunt bune PC-urile, adică nu cred că a început meciul, Nu, e pauză 3 minute. Noi a fost meciul la fix, dar l-au mai decalat un pic, 5 minute. Joacă Mirage, chat. Joacă Mirage. Ce au Enterprise ăștia pe Mirage? I-au bătut pe spionaj. În rest, nimic. Wow. Hai că au bătut pe în Polonia de pe acolo. Joacă Mirage, chat. O că București, nu? PGL are everything cu bit aici. Wonderflower 1.17, PM 1.12, bit 1.12, GL 1.09 și Alex 0.94. Alex e regele, m-am uitat pe friend asta 1.25. Da București, chat. Te joacă București. Da și voi un share? Bă, mie nu mi se par PC-uri proaste, adică to be honest, nu mi se par PC-uri proaste. Adică sincer, e o configurație bună, dar ori nu le-a optimizat bine, ori nu-mi dau seama, gen că chiar n-ar trebui să se miște rău, adică totuși 4080 și eu am 4080, se mișcă bine, adică și diferența între PC-ul meu este așa un pic, eu am 13900K versus 5950X, ia să vedem, diferența mare între procesoare, mă rog, asta doar așa, gen ca idee. Mai bun asta cu 28%. Da, dar oricum nu ar trebui să... Nu, e mai bun. Mai bun. Știu că ăsta era 1 la 1 cu... Sau mă rog, era de competiție între ele și 12900K, dar 13900 a fost și mai bun, da. Recomandare monitor până în 1000 de lei. Bă, ți-aș recomanda să faci un efort, să-ți iei ăsta. E monitorul pe care îl dau și eu giveaway la... E 12 milioane, mai pui și tu 250 de lei dacă e mai strângi niște bani. Ai 240 de Hz, IPS și mi se pare mult mai important decât să-ți iei... Adică mi se pare gen Best Buy la 240 de Hz în momentul de față, știi? Îți recomand asta, să-ți iei. Lenovo Legion Y2530. Monitorul pe care dacă, mă rog, poți să încerci să te joci și la clan, că am tombolă cu toți jucătorii care se joacă un meci. Dacă te joci un meci la clan în fiecare lună, intri în tombolă și anunți aici pe feed cine câștigă, uite. Luna trecută a câștigat băiatul ăsta, 9 DK, de exemplu.
Pe noiembrie și pe decembrie au câștigat Julian și Andra, de exemplu, și le-am împachetat monitoarele, ca trebuie să le mai pachetez o dată în afară de cutia aia, să le trimit. Și să le trimit, cred că când o să am o zi mai liberă, să vedem. Sau poate mă duc cu ele la curier într-o zi. Înainte de, dacă n-am sală, înainte de meciuri. Premiile, tot ce trebuie le ai aici, trebuie doar să intri în clan, să mi la clan în chat și ai premiile astea pentru top 50, cuțit garantat, toate locurile de la 1 la 10 au cuțit. Schimb codurile astea pe Hellkiss, banii ăștia cash de la primele locuri, face it points până la top 50, doar jucători români. Da, ai anticit, aici te joci cu anticit, adică șanse foarte, foarte mici să dai decodați. Dacă sunt jucători toxici, intri pe Discord și faci tichete. Dar trebuie dovadă, adică să le faci, să dai o dovadă, o poză, o ceva, dacă cineva e toxic. Se investigează și primești jucătorii, warning, ban de pe clan, adică, și uite, stă o grămadă de băieți aici, caută. Se pun punctele în leaderboard ăsta în care sunt și aici, și se pun și aici dacă te joci, de exemplu, și ești într-un leaderboard aici pe așa, se pun și aici în Master League sau în Gold League sau în așa, adică și se pun și misiunile, deci n-ai avea vreun motiv să nu joci. Când o să joace Nexus pe 19. Trebuie să te joci full lobby, da, deci ca să intri în tombola pentru clan și în general ca să participi trebuie să te joci full lobby, da. Trebuie full lobby, altfel nu se poate. Am murit de frig, ești nebun. Și 1955 is already 3 years old, would be fun for CSGO, but not CS2 EMO, especially for the major. This last update destroys everyone FPS by like 30%. Da. Da, chiar ăla nu e rău, adică nu e, pana mea, nu e jale, dar... Deci au postat NaVi. Full focus before the last game of the day. Sunt curios că nu o să se renunțe să... Adică uite, linkul de aici, de exemplu, e x.com și când intri te bagă pe twitter.com. Sunt curios că nu o să se renunțe de tot la twitter.com. Wow. Da, bună asta, da, bună asta. Pana mea, da, nu știu cele mai... Bă, dacă nu se făcea update-ul ăla, era ok, dar acum, na, probabil... Ideea e că a fost și update-ul înainte, n-aveai unde să știi, adică mergeau bine... Mergeau bine rău de tot PC-urile, știi, înainte. N-ai unde să știi, să zici că, bă, gata, nu... Adică, înțelegi? Luăm PC-uri, că nu e așa ușor să iei 40 de calculatoare sau cât au nevoie jucătorii. Că prea au 40. Adică dacă mergeau bine, îți dai seama că poate nu cumpăr acum, poate cumpără pentru următorul major, dar acum asta să cumpere, că mai au un major de făcut, deci o să aibă nevoie de PC-uri. Orice ar fi. These guys. Ați auzit cum au zis? They're going against these guys. Enterprise esports. Yeah, let's see how they do. It'll be fun. You start getting 3 Polish teams back in action, taking a fight. All of a sudden things get weird. I remember Tau from the AGO days. It was one of the first teams I really built my own personal Twitch channel commentating, and Tau and AGO were like the next little Polish team up. You had Snatchy on the team, capitalizing on Polish viewership. Yeah, that's it. That's what I'm doing. I brought the brand, and I like it. And AGO unfortunately dissolved, and Tau is the player that's still around. I wouldn't have said back then that he would be the player if you had to sort of ask me, predict what's going to be happening in 2024. Out of this list of players, who's going to be playing? And Tau would be the player. Dacă nu am 100 de meciuri face, bă, nu-ți iei kick din clan dacă nu ai 100 de meciuri. Ideea e că noi am pus regula asta de 100 de meciuri la clan ca să nu intre băieții cu conturi noi și să îi ajute pe ăștia din top să facă throw pentru ei sau să îi ajute să facă manevre, înțelegi? Asta e singura chestie pentru care am pus aia cu regula de minim 100 de meciuri. Dacă tu ai 100 de meciuri și nu interferezi cu băieții din top sau nu te joci cu băieții din top, poți să te joci liniștit, că îți faci meciurile în clan, nu deranjează pe nimeni și nu o să-ți facă nimeni report sau ceva, dar dacă te joci cu ea din top, poate ești mână-mână cu ei, știi ce zic? Adică, na. We'll see where we go with this one. So Vertigo's gone, Overpass, Inferno. Ancient still an deci, option, din nou, but no longer has NaVi decided to get rid of am trecut pe lângă cei de la Falcon și mă oftic că nu am făcut poză. Ți-a arătat șansă. There goes Nuke.
Joacă Mirage, băi, frate, băi, ne-am uitat deja pe hălătă văz. Ne-am mișcat. Okay, I like that. This is like that 4 AM pug where like you can't find one on the map you want to play and you're like, all right, let's just add Mirage. Everybody else is away home in the studio. Right, like let's put Mirage in. E 7-14-6 ca e bun, e bun, e bun. Overclock-ul e necesar la CS2, ce ai nevoie de culori muși de overclock. E super important overclock-ul la CS2. Overclock-ul e cel mai important, după care, din punctul meu de vedere, e mai important ca placa video sonorami la frecvență înaltă. După care abia placa video, care, gen, dacă ai 4060 sau 4080, diferența e, cred că e insesizabilă, sincer. A făcut un băiat, m-am și arătat pe Twitter un test. Hai să vă, cred că am salvat aici aia. Bookmark. Uite, a făcut test între 4060 și 1660 Ti, da? Și diferența a fost la 4060 cu 4,54% mai mult, deci încă e procesorul super important. Și băi, NaVi, băi! Hai de chat, hai cu un story repede! Hai cu un story, chat, hai cu un story scurt! Of a Mirage. All right, Enterprise. First impressions are everything, and I think there's probably a lot of people out there who, like me, this is going to be your first impression of Enterprise. Yes. So let's see what you got. In a live environment. In a live environment. Ima. It's been so fantastic to start the day. See if that can continue. Wonderful. So sharp on that headshot. JL trying to chime in from the window with him. And Ima's now just dropping back into connector. This is a brawl in middle, as you would expect in a Mirage pistol. And it's going Navi's way. Come on, you NaVi. Te pup, Jimmy, mersi de bine revenit. Nice, come on, you NaVi. It's a 1v3, but Wonderful and Alexi are so incredibly low. Let's see if Enterprise has got a friend. 13.400, bă, e procesor entry, frate, gen, e 5 entry cum ar veni, dar e bun. Dar aici, ăla e 5 13.400, nu e 3 de fapt? Nu e 3 de fapt ăla, 13.400 sau sunt eu nebun? Păi e 5. And then it's nice and E easy 5, trading ok. as things go down. Mă rog, e relevant, e entry, 11.400 E3, ok. Alexi B. This is his time to shine, okay. through to the major and bringing a NaVi squad with a bunch of young, talented players. E3 din seria 13, ok. Obviously, he's had a lot of criticisms over the years, but da, mă, e bun procesorul, e bun. At majors. You know, 2019 made it to the final. Criticism's always been like the criticism at him has always been kind of like weird though, because I feel like I've never gotten like a concrete reason why people don't, you know, his previous teams didn't want to mess in IGL. I still to this day I'm like, why didn't G2 want to keep him? You know, like why didn't the G2 one? I'm like, I'm so these various teams like, what was going on? That was so off. Either way, he's got a fantastic record against all the teams that cut him, so yeah, true. Cool. It's like he has this little revenge streak in him. Never been cut by Enterprise though, so true. That's unfortunate. Wonderful. Takes out Friend. What a sick name, Friend. Counter-Strike Friend. And Buy Me. I've got it on decent authority. And it's demo. The H is silent. Demo. He's just added a letter in there. Yeah, well, Jason, there's other languages in the world. True. This is true. Not just American. Ce bine s-au dat în spate, o să farmeze GL, cred, aici. Yeah. Is that what we sound like? Yeah, you just talk through the nose. That's messed up, man. Jumping up through connector JL. Oh, it should be clean kills, and he does clean up. A lot of FAMAS around today. We don't always love the FAMAS, but JL Come on, you NaVi. 4 în viață, bine rău. Au recuperat și în 4 ăla, e nice. NaVi started well. No bomb plan for Enterprise. No, not even close, but they didn't invest a whole lot in that previous round, so to be expected. The AKs come out this time, and now we've got smokes, we've got some Molotovs, we've got things that can block off the window, prevent these peaks from coming in, mollies that can hold off cat pushes and flashbangs. We've got it all. We've got everything. Everything. You want all the bells, whistles, AKs, Galils. The whole shop's been bought out for round 3. A quick step
towards the A bomb side for Enterprise. Just one player middle. I like this though. I like that Enterprise is starting out E Pumaris mi este cadou. Andrei Luca, mersi de follow. Alex de asemenea. Mersi de follow. Mersi de share-uri, băi. Mersi mult de tot de share-uri și de like-uri și de follow-uri. Să rămână. Romaniu, NaVi. Hai cu 2-0, că mâine dacă bat joacă cu Virtus Pro best of 3. Bravo, Mihai. Bravo, beat. Yeah, well, starting out simple. Simple nowhere to be seen on either side of the server. Heyo. Oare s-au făcut pregătirea aia tank, mă? Long-term save. Unless Palace player Premii can get out. A plecat și seta ruptă la unul dintre comentator host, pe bune? A plecat și seta ruptă? E best of 1, da. Unsuspecting players, but that element of surprise is now lost. Wonderful getting set up, blinded, not comfortable whatsoever here for Wonderful and Imma. And just like that, Tau on the double, Premii with one. And oh my god, NaVi, there it's in a 2v3. Erau 5-3, era relax, rău tot. At all, but Utility dives down onto default. They were on a recovery mission. Flash set up off the wall. Nate goes into the firebox. Oh, double dunk. That's Premii out of that. And a swing out from Demo from the Underwood is fantastic onto JL. It's just Alexi B. And that long-term flank is coming in for Tau. He went the whole way around the connector. And Alexi B, will he consider it? Low HP if he can react on Tau. If he can get a shot to land, it would bring him down. And that's not to be the case. Ce rotație a făcut, wow, ăsta, bă, din rampă, incredibil. Faulă. That's a disastrous turnaround for NaVi. They're back, it's 5-on-3. And the next 3 kills all go in the favor of Enterprise and making it look easy as well. And that's around the they shut down plan A. They had all the money and utility in the world if you're NaVi, and it puts you in this weird situation. Let's go. Absolutely crazy that Enterprise brought that back. Ciao, măi. Wow, auzi, chat, mâine ne vedem tot de la 1. Deci ăsta e ultimul match în seara asta. Nu mai se joacă absolut nimic. Mâine ne vedem de la 1. Avem 2 best of 1-uri, după care 2 best of 3-uri. Deci mâine putem avea o zi la fel ca asta, mai scurtă, mai lungă, vedem bine. Salut, băi, Mala, ca ești, mă, te pup, te povico, mersi frumos. Ce ești de ViewSonic? M-am mișcat o singură dată pe momentul. În Coreea nu mi-au plăcut neapărat. Da, vorbim 2017, deci nu știu dacă au evoluat, cum sunt, cum nu mai sunt. Dat în cap, mă. E-mail a dat în cap? Obviously speaking in English now is quite interesting to stand behind and hear who is like vocal inside of the team. All right, let's see if that round is just going to be like a hiccup. Yeah. Or if it's going to be more of like an actual like speed bump. Like if it's going to hurt. Like is that just like something that shouldn't have happened? Or you lose this round, lose all the weapons and money and then have to kind of fight your way back into it. Au câștigat și acum joacă cu Enterprise. Dacă bat aici fac 2-0 și după la orice best of 3 câștigat se califică la Major și au stickere. Practic dacă bat aici sunt la un best of 3 distanță de a avea stickere. They've softened up, exist. Popcorn smoke goes in. Grenade pin pulled. N-a văzut aici. The window jump up coming in. Imma's about to shut this down, surely. Unless the positioning is just to get Tau on the ledge, and that's exactly what's happened. JL. Oh, it's so well played to allow that kill in the window. And JL cannot sink the kill. Bit goes into the ramp. This could be chaos if Bit can make something work here on the MP9. Maybe 1 for 1 if he's lucky. Yeah. Maybe if he's lucky. But both players looking at that smoke fade, and now it's all on Wonderful. We know he's definitely the top player of this team. He swings out into the open. It's just 1 kill for Wonderful off the top of Tetris. Uite ce viață au, bă. Speed bump, officially. This is now a problem. NaVi's going to lose everything. Good kill on the bomb planter, but time, limited time. Nah, he's not winning this. He's not getting away. They're swinging around him. It's all good. Ce vieți au, bă, nu pot să cred. Ce timing aici la Imed, dar de ce nu se uita GL aici? A făcut pasive. N-avea cum să fie peste el ăla în ladder acum. Adică GL de ce nu s-a uitat că dacă Imed s-a băgat în balcon, n-avea cum să vină la ladder peste el, nu? Dacă îl ținea acolo, aveau entry, erau low și la 4. Era easy runda. Yeah, isn't there like some crazy records of like how long people have had hiccups? Te pup, David, mersi de cadouri, să and I'm like, oh, that terrified me. Yeah, if I had that, like every time I get the hiccups as a kid, I was just worried that was going to happen to me. This is just my life now. But I found like a reset, and it's like if you swallow 7 times, like you drink water and you take 7 small swallows. All right, chill. I've been listening to these. No, but I've done it my whole life and it works. All right.
For me, at least. What is it? Swallow 7 times? Yep. Sip of water. Everyone, if you've got the hiccups at home right now, try this and let us know if it works. Or the next time you get it. Drink from the opposite side of the glass. That one works too. All right, Jason's just lying, but I'm telling the truth. It's science. Demo. Oh, good headshots. Bun, l-am omorât pe ale de bine. NaVi have an AK-47 in the hands of Bit. That wouldn't be a bad save. Dacă mai omora unul era și mai bine. I think at this point he's still got a little faith they can turn this round, knowing there's a couple stuck in con. Good find from Alexi. Hai mă, ce se întâmplă? Se blochează stream-ul pe Twitch acum. Haide mă! For the smoke, saw one jump. Bun, atenție! Alexi does, and we're back on, baby. But AK-47s, that's a little bit of money in the bank. Am salvat, ok. That too. So. E nu, că asta doar pe Twitch, poate să mai blochează. Dacă se mai blochează, ne uităm pe YouTube iar. Fighting against NaVi, and I love it. It's cool to see. I mean, the RMRs are saying in the green room just before that. A lot of the excitement over the last few RMRs has been just crazy. Da, e bun damage-ul, bun damage-ul. Îi țin jos cu economia și au luat și 2 AK-uri. Runda următoare e super importantă pentru NaVi. Dacă o iau, pot iar să gestioneze meciul cum vor ei. Păcat de niște runde de-astea, gen... FaZe versus Cloud9 in the battle of who was going to miss out in the last ever CSGO major. Shiro's crying. You know, so much going on. But at this RMR, it's so far been very tame. Well, the nice thing about like the pare marfă că acum la orice concurs aproape ai birouri de-astea electrice. Individuale, adică la modul fiecare are biroul lui. Ai dat cu pumnul în masă, nu mai deranjezi pe nimeni. Last RMR it was FaZe versus Cloud9 in that last game of the last chance qualifier. That was pretty wild, yep. I think FaZe went up 2-0 in the RMRs. So they were like one game away from making it through 3-0 into the major, and then they somehow lost every other game. Yeah. Surprize până acum nu neapărat, nu. Au câștigat chiar, sincer, au câștigat Carrigan stayed around the whole time. A couple of players favoritele mare parte din timp. Every day, just stressed for the whole week, and they were still able to pull it off. It was quite the journey they went on and made it to the playoffs. So Next nu joacă la turnul ăsta, ba da, sunt cealaltă grupă care începe pe data de 19. Asta e grupa cu NaVi și cu Movistar Coi. Aceștia sunt românii din grupa asta, After Dark. Băi, e bine că au bătut Coi, sunt la 1-1 acolo. Cu cine joacă chat Coi mâine? Mă rog, știu că contează și meciul ăsta, dar... Yeah, very quick play. Demo, jumping out, Mac 10. That's going to be a kill for Alexi B inside of the site. Exist, one back. Could be plenty more here for the T's because NaVi are locked out by utility. Wonderful is severed off of his teammates. He's still going for a fight. Oh, it's long. His labor, but eventually it is a kill onto Bimey. It's a winnable situation though for Enterprise on this retake. Needs to land that shot. Oh, the recoil brings the aim up way too high. Friend and Tao against the world. And NaVi's about to come streaming in. Flashes up for Tao, decides that sitting back might not be the best call, wants to try and get active, but that smoke is huge. So he couldn't get around the other side of it. And now he's an awkward fight it short, one that will not go his way. And it's all on Friend. Just one kill as NaVi make the retake work. They tie up this game 3-3. Au plantat ăștia, cumpără acum, cumpără și ei. Full buy versus full buyer. Prend armă, există și Galil, cumpără. Dar cred că poate să dea IME AWP pentru Wonderful. Cu 9 pandas, indiferent de rezultatul de aici. Nu contează, mă, sau ce? Yeah, this fight probably should have gone Tao's way, just couldn't control the guard and hose. Bine rău pe 6200 de like-uri. Ce echipe avem mâine? Tot echipele de azi. They're putting a lot of emphasis on this early game. The second time out use, going into the 7th round as well. I like it because it feels like if Enterprise dacă știi că NaVi joacă cu 9 pandas, ok. There's a great chance that NaVi just take control of the game. Well, also, I mean, the entire thing of MR12, right? Like, catch some momentum, catch some fire early on, force out a reset. Pare bun match-up pentru Coi, ar putea să ajungă la 2-1, mi se pare bun match-up-ul. Nice. You're great. Mai pleci în club, da, fac duci după meciul ăsta și plec. Vezi că la 6 semifinatoria pe aia a fost, dar n-ai fost la timp. I-a nisit Wolf, mersi de follow. Leo, mersi de follow. Leo, voievodul să fiu mai specific. Grindy half on it, and that's exactly what NaVi want. It's exactly what Enterprise don't want. Wonderful's up short. He made the jump. Câte victorii pentru major asta și încă un best of 3 trebuie să mai câștige NaVi. Ah, nevermind, nu s-au dat
Și-a luat AWP friend de la n-a mai dat drop. Nade thrown in by his teammates to give him some vision. He hasn't seen anything top mid, and that's because there's pressure towards the B-bomb side with the majority of players here. Enterprise just trying to change the position of Alexi B. They've done that effectively. They forced the utility out as well. There's two players addressing mid directly. JL is there as well to swing towards window or con if he wants to, whenever he wants to provide some support, but they forced that defensive smoke out of the hands of Alexi. I don't know if Wonderful realizes one cross. That is a disgusting flick, even though it doesn't get the kill. Yeah, that's not so wonderful. Those right flicks are more difficult than the left flicks too, and he's hit it right to the legs, but it could create an opportunity now for Enterprise to get through connector. They're doing a really good job of standing tall and fighting right back at these setups at the moment. This could still be a really tough situation for NaVi. Enterprise is going to wheel all the way around to the A bomb site, and that last player at A bit. Everyone has shifted elsewhere. You still have Alexi on catwalk. You got Wonderful with the op, but Wonderful's transition to the op. Ooh, at B. That should allow them to put more rifles over towards the A bomb site, and they haven't quite transitioned all the way over into that thought process. Oh, here comes Bit through jungle. He's going to have to change up his position, and JL's going back towards Ticket. Și-a dat seama ce se joacă acum. We've seen this move from a couple of teams. Can be pretty successful, just giving you a deep angle to spot the head at Ticket Box, but they don't see anything. Instead, they'll use utility, and Enterprise joacă cum joc eu, face it safe, nice, let's go. Mă rog, au bani în continuare și adică au armele astea salvate, dar uite cât de mult a contat fragul lui Bit. Let's go, Navi! Let's go, Navi! Nu poți să-i dai info lui IM pe telefon prin mesaje? Păi nu are acces la telefon, mă, nu. Telefoanele se pun într-o cutie, le iau adminii și le dau după meci, n-are. Nici măcar nu e conectat pe Steam, degeaba îi scriu. E conectat, are un net special și e conectat doar la inventarele de la Steam ca să aibă skin-uri și atât. În rest n-au acces la nimic. Sigur, frăților. Chat, revin imediat. Palace pick. There's Wonderful in the underpass, and, well, Price player ceases to exist. A big opening for Wonderful. He'll fall away into the side of the connector. Doesn't stick around, doesn't go for a re-peek. It's an opportunity to trade, but if he goes too far, oh, good jump to get info. Now Demo strikes into action, sees Alexi B. Alexi B's not jumping again, he changes that position up. He's called JL back from catwalk though to give him a little bit more support. Alexi out of utility, so JL's got to dispense his to keep them at bay. And that's pressure that's been applied a couple of times now. That might be something that Enterprise go back to later on in the half. 3 players inside, or towards the A bomb site, 2 inside of the ramp, 1 in Palace. Ready to go. Enterprise ran out of time in the previous round. It can't do that again. Wonderful. Sits, and what a flick up. That is so quick from Wonderful, and he knows there's a second player there because that player was boosted. And Bit's just got eyes on Palace, knowing that his teammates can watch the rest of the site. Smokes are up, Bit feels uncomfortable now, so he'll drop under the wood. We'll focus on smoke, seeing if a player climbs up over the top of Tetris or jumps down into the sandwich. At this point, it's just one by one. Enterprise being picked apart, and their opportunity to stay competitive in this first half seems to have come to a close. Okay. Oh, maybe it's reopened because Tao on that double 10 seconds. That's the problem. Limited time. Has to get across to default, and he knows he's got to plant now. He's got to start planting, but he's run out of time, and it's so frustrating for him. Kill him after. He's got to hide, he's got to stay alive, and they're chasing down after him. Imma. After time, nice. Oh, he's taking him out after. There's no time. $350 left. Some good shots though from Tao with that op, but yeah, really unfortunate. And now their money's really thrown to hell. It's almost bad that he got both of those kills, because then he actually felt like, oh, I can go for it. It lured him into the clutch attempts. Care a fost și o robări de vizor pe live, la foarte caritabil, la final, la Major, 22 de vii. Outmatched in terms of individuals, in terms of team, and then you add like the economic disorganization you now have due to all the saves that have happened. Weird times for Enterprise. Yeah, Tao bought a smoke, and that's the Come on, end you of his NaVi. investment. A revenit, sorry. Este e-mailul nostru, da. Tu ții cu cei direct pe NaVi, da, pentru că este e-mail acolo, este jucător român. Este istorică că avem un jucător la NaVi. Pop Dragoș, mersi frumos de membru, bine ai revenit. Ești donația, oare ducem hit să la o șoarbă bună?
de la noi pe colegi. Ar trebui, că mâine nu joacă de dimineață, joacă ori dacă bat aici, joacă de la 5, nu, joacă de la 3 sau de la 6, deci na, ar trebui, ar fi frumos, nu? Cum are tu doar 27 arată de 47, m-am mirat când are 27, că e un joc de mult timp cu el. Mersi Alexandru Tudor de mersi de cadouri, băieți, și de follow Claudiu. Mulțumesc frumos de followeri. Dacă ar fi ca Nexus cu NaVi, cât ai ține? Bă, aș ține cu Nexus, cred, pentru că teoretic e mai important să avem o echipă decât doar un jucător, dar în același timp, na, nu cred că o să ajungă la chestia asta prea devreme, prea curând, ca să fiu pus în situația asta. Deep into the major, that would be really impressive. Adică ar fi bine să avem o echipă din România care să fie sus, da? Măcar să ajung să am problema aia. Mâine tricou cu NaVi, mâine frate la calificare. Mâine la calificare tricou cu NaVi. Well, I mean, it's interesting because I mean they were another team sort of like VP that had like with some of the improvements they'd made sort of impressive enough to get some people to think they could make playoffs in Katowice and obviously missed out on that one. But would have been. It was the Falcons, right? Was the game that they... Ai vrea să fie Nexus, dar nu ți-l prea rău dacă știi, dai seama să pară rău, nu? De ce jucătorii beau apă în pauză? Se hidrateze, nu? I don't know, shrug that one off. He looks confused. He's like, yeah, whatever, bro. Get on my gaming space. He sits with a very low desk. Yeah, it really does. De mult a contat calificarea cu Virtus Pro. Faptul că i-au bătut pe Virtus Pro aia la close și au avut seed bun. Yeah, I don't know. Yeah, that's at the nipple line, Jason. That's a little too high. Foarte, foarte importantă. Că acum, uite, gen, mi se pare că au adversari buni, adică... Te pup, David, mersi de cadouri. Mi se pare că au adversari buni tocmai pentru că au bătut în meciul ăla, sunt bine acum. Să-ți cer scuze dacă nu mă duc la muncă mâine dimineața la 5, era un vis deja acum. Ei, bă, frate, cum ai un meci și ai timp să dorm până mâine la muncă. E best of 1 ăsta, nu e best of 3, adică e harta asta și gata. E harta asta și gata. I would imagine these days the reason you slant the monitor is to get, or slant the keyboard is to get the monitor closer. Yeah, right? yeah. There is definitely something to that. Băi, ideea e că Nexus ar trebui și sper să joace bine la best of 1. Problema la best of 1 e că îi încep greu cu Astralis, dar nu e imposibil nici acolo, adică nu se știe niciodată. Sure, I have one of those. I'm not the biggest fan. Not the biggest fan? I took it down actually. I went back. You went back to the default stand. Yeah, okay. regular stand. Okay. But I have one of those. Zic eu am cred de sparge butonul pe blame. Yeah, big desk issues. Yeah. No one will understand. Harry plays like a freak though. So instead of like switching the monitor and angling it differently and putting the keyboard to the side, he plays with the keyboard behind căștile sunt incomode căștile alea, vezi că se mai așează jucătorii pe cap, chiar e incomod să te joci căștile alea pentru că te izolează rău de tot așa. I did a setup video with Brokey, and he plays with his keyboard half on the monitor stand and half off. Surely he's like moving around a lot. I don't know. He seems pretty comfortable with it. Yeah. He seems all good. Yeah, always seems chill. Yeah. Bă, cred că nu au voie cu dispozitive electronice și sunt niște încălzitoare de alea de unică folosință. Sunt niște săculeți de aia pe care dacă îi agiți, dacă îi agiți așa un pic, apeși pe ei, se încălzesc. Hand warmer se numesc. Și astea de unică folosință, se încălzește ăsta și stă cald o oră, două. So they had a 13-6 versus 9 Pandas, a 13-7 ai, tot Steam-ul picat. LOL, a picat Steam-ul, mă. Next game's about to be 13-8. Asta e problema, de-aia nu merge ca picat Steam-ul. That was something that Simple said only God can. Wow, nu pot să cred. So far from like standing behind, decent enough English. Yeah, you mentioned you've been standing behind him at Katowice. What was that like? Yeah, it was cool. Hearing Blade sort of be a general. How much information he can get out during a timeout was really impressive. That was something I noticed, and listening to the comms is very quiet. Like, no one is like really loud and obnoxious inside of the team right now. So pretty chill team. Probably just listen to Alexi B. Yeah, that desk is high. Yeah, it's high, not the other one's low. Yeah, exactly. It's all about perspective. All about perspective. Here in incredibil așa ceva. For the Copenhagen RMRs. Maybe it's both. Maybe that one's high and the other one's low. A little bit of both. It's definitely
Definitely a mixture. Să fac ca să-l radiatoare. Am murit la mopozul ăla, zici ca cu radiatorul ăla, ești nebun. Am murit. Not to be the next simple, but the Am first murit, wonderful. jur. A line from Machine. I did enjoy that because it's true. I mean, he is coming in as a young player who's had some time in Spirit, and has a little bit of a different role in NaVi. Chopper was saying that in the sort of behind-the-scenes vlog that I was listening to, that he's noticed that Wonderflash, he has a bit of a different role than what he was used to seeing in Team Spirit, and I think it's more of a mature role for this player. I imagine there's a whole lot of new things that he's dealing with on NaVi. Obviously, the international lineup, different role changes and different IGL and different philosophies that he's encountering. Expectations, sure. You can go down the list. Hai că n-are legătură jocul cu... Bine, deși poate... de fapt nu-i conectează pe server, cred. Adică nu poate să intre la pe... Nu poate să intre la în Steam și în joc. What day is it, Jason? Oh, yes, indeed, it is a Wednesday. Is it a Wednesday? Usually the updates happen on a Wednesday, don't they? Yeah. But, you know, maybe Wednesday... Ce solid pare Mihai dacă te uiți în poza asta așa. Yeah, usually it's like... Actually, you're right. It's like Tuesday night, midnight into the Wednesday. That theory's out the window. maybe we've got an update coming. Yeah. Hotfix. Ce update, mă, că n-are treabă, e de Steam-ul, gen, n-are legătură cu... N-au legătură serverele de la Valve sau jocul. N-a picat, gen... PGL RMR. There's a lot of giggles going on in this team. Someone told a funny joke. Oh, yeah, maybe. Well, I want to kind of listen in, hear where it's going. It looks like they're having a lot more fun over on the other side of things. NaVi just wanting to get the job done, wanting to go to bed. Yeah, probably. They're like, it's getting late. Yeah, it's last game of the day. Little tech issue right in the middle. Just as things are going. Mă, că nu e așa târziu. Au fost multe meciuri și astea pe care le-am urmărit. Să moară Jana la... Ce aveți? E bine rău acum, la ora 10:30 să mai avem un singur meci. E lejer față de ce am urmărit de-a lungul timpului. Oh, sure. They were up and had to be pulled back to an overtime victory. Mersi frumos, Bogdan Alexandru, de cadou să rămână. I think that was probably the most exciting. Frumos, Fade a dat share, frumos să rămână. NIP getting bashed around. Yeah, that's a surprise in a way, in it by itself. Amcal. That's probably the biggest upset we've had. Nu-i lasă cu alea electronice, mă, dar ia uite-l, mă. Ia uitați-l, băi, chat. Alea vechi ale lui. Alea vechi ale lui, chat. Alea vechi ale lui, frumos. No 13-0. He can juggle. Can you juggle? No, I can't really juggle. I can juggle. Alea vechi ale lui, chat. Oh, he's doing pretty good. That's not bad. Oh my goodness. Emma? No wonder they picked him up. Multi-talented. No wonder why they picked him up. No one's even looking at him. Aoleu, murim. I know, no one's giving him any kind of Și pariuri aici pe TikTok. Vezi, nu, dar pe YouTube sunt băieți acolo, eu nu mai pot. Au rupt biletele băieții. Everyone's in their own minds. Alea vechi ale lui, chat. No, n-ai ce să faci. How long do you reckon a Steam issue takes to fix? That's the fun thing, Dinko. They can last anywhere from 3 minutes to 400 minutes. Or should we just pack it up, come home, come back tomorrow? Can't do that now. We're all the way in. That's the crazy thing about some sports. Like, I remember when I was younger watching the Wimbledon final. I think it was Federer versus Nadal or something like that, and it was so long, so close that the game just kept going that they had to take a break and come back and play it the next day. I don't know how many days like the longest tennis game is, but it's crazy to me that you can just stop the game. There's not enough time left in the day. We've got to come back. TikTok-ul e făcut, l-am făcut după ce am făcut canalul de ridiculously long. Yeah, cricket is one of those sports. Nu sunt așa de că, adică nu poți să te constant și nu am luat toate... Tennis match. Cum îi zice, n-am acces la toate competițiile. Adică n-am dreptul la toate să fac și pe TikTok. La PGL aici am voie să fac și pe TikTok, dar la majoritatea nu am voie și atunci fac doar pe YouTube. Yeah, well, I got reality check. You've really sold me. Și-a revenit Steam-ul? Gata, merge, let's go, băi, haide, băi, a venit Steam-ul, băi. Joacă de București în București, păreri, frumos, frate, frumos. And then we'll be able to continue the action as soon as possible. We have the technology. În pauzele astea n-are voie coach să vorbească. Sau mă rog, nu despre joc. What else did we have today? Monas, you got a 6 Zeus kill? Yeah, I haven't seen that highlight yet. He like jumped down ladder on Nuke and Zeus. I think it was like he had a pretty close score, like 7-6, and he's got. Și-a revenit mă Steam-ul sau nu și-a revenit? That's a Monasy play. Always. Trolați vă sau nu trolați, ziceți? Bogdan, mersi frumos. He's probably in like an unlosable situation, I would imagine as well.
Te pop, Trosin Ciprian cu un Godfather corect pe Argentina, mersi frumos. Mattis's mousepad. Mersi frumos de acest... Does anybody know the backstory of Mattis's mousepad from Fnatic? Mersi frumos de acest membru pe Argentina. Thanks, man. I'm sure there's some great answers in there. The top comment is don't fix what ain't completely La mine merge, ba da, merge, nu merge, începe să revină, a revenit, That's a merge, fair point. mie merge, mie nici mi-a picat. Because it's the only left-handed mousepad in the world, one of a kind. That's good banter. Hai să vedem și noi statisticile de până acum. Left-handed players. Well, I was about to shout out his username, Jason, but I'll show you what his name is and why I can't Ok. say it. Yeah, you can't say Wow, IB24 ADR, Wonderful 115, GL 100. Probably accurate, but Și tu ăsta are mult ADR. Okay, the Monacy clip's on here too, so nice. I'm enjoying that. That'll be some late night entertainment for me. I was watching some donk demos recently. Okay. Because, you know, we gotta understand why this guy is so unplayable. And I think the main sort of question people Nu have is Argentina, why? România. Bă, nu știu cineva, Cipriane, nu știu dacă tu sau altcineva. Cred că și tu nu dau seama. Au fost foarte mulți membri dați pe Argentina și tu ai dat foarte mulți dintre ei. De-aia zic, adică... fights against really good players that should be taking the kill, but he seems to have like an extra second to react. And so you're looking at it, and Deci trebuie să aibă două perechi de căști ca să nu se audă unii cu ceilalți și să nu audă de acolo, de pe lângă, că mai sunt oameni pe acolo pe clădire și să nu se audă unii cu ceilalți. And that's why like he just gets extra little seconds to react. That's why it makes it look so easy. Yeah. It was a weird one watching Katowice because you were just like, he's actually just like running around killing people. Like, there's nothing to it. Bă, da, cred că de fapt trebuie să vedem când intră GL aici, nu pe server, că aici o să ne dăm seama, nu? Când se întâmplă toată treaba. Okay. And I think that's Dota 2 merge și a revenit Steam, cred că aici ne dăm seama. Constant confidence that he just can't be killed immediately. I'll never forget like after they beat Falcon. Te-ai al doilea la rating momentan, dar bine, a jucat o singură hartă și de-aia. Shake his head just like speechless. He was like, I don't know what it's called. I called it was just it was so funny of all people. He was like, yeah, I don't know what to call. Yeah, I mean he was literally laughing after the game. Location Bucharest, România. He took it in stride, like he kind of had to. He's just like, yep, we got wrecked today, and no one knew what to do about it. Yeah, it's like we called so many different looks on the CT side. Tu si UCG, mersi de membru, bine ai revenit, frate. It's great. We've questioned Donk every step of the way, and now he gets to come into an RMR, and we get to question him on, yeah, but can he do it at the major? It's true. We'll just keep going with this. We should just make a game show. And then the one time he doesn't do it, everyone's gonna be like, told you. Yeah, we can deci do a au care game venit show. unde ai problemă cu un PC. Just put him in these weird, crazy situations. Nu pare că e problemă cu niciun PC, vă că tot stau degeaba. Dacă era problemă cu un PC până acum era schimbat. Adică lua SSD-ul, punea pe ăla și aia era, dar nu cred că e problemă. Just around the corner, really. It's crazy that it just felt like yesterday we were in the last CSGO major ever. You know, the last CSGO, the last time. Yep. And now, well, we've got a major in CS2 just around the corner. Time flies, baby. It's gonna be wild. Suntem frați de galerie și ce UCG, o știu frățiorul meu. And like it's kind of cool too, because like you just see so many different Pui teams UCG în loc să pui Ucluș. trying to adapt, and some teams are struggling with it, some teams are catching on quicker. So it is like there's like this weird like the hierarchy just doesn't feel like solid of teams that we have right now. Outside of FaZe making the finals. Nu mă duc să mă întâlnesc cu jucătorii nou. The major prize pool is 1.25 million. We take that. That's according to HOTSTEPPER here as well. De ce nu încerci tu, Steam? Păi am încredere în voi, ce contează? Trebuie să încerc eu sau am încredere în voi dacă e, na. 10 days of action. That's going to be really fun. That's the second stage, and then we obviously have the initial opening stage, which is March 17th. Îmi ziceți voi când e. 16 teams. Big event and some heartbreak. We'll see if Nico. Face live dunk și are 22.000. That's what I'm Regele. interested in. Yeah, not looking like it at the moment. The Nico angle, it's not looking like it. Regele. Definitely not looking like it. Not looking like we're getting into the game anytime. Chiar a venit de mai mult timp, dar cred că n-apare aici că a intrat GL pe server, nu-mi dau seama. Will not be hosted here. It'll be in Shanghai. We were here in Bucharest not so long ago. Is the broadcast out of here? Yes. Okay. Yes. But we were here not so long ago doing the CIC tournament. Yes, we were. And the Shanghai crowd looked Mamă, are mai mult decât stream oficial, ești nebun, uite-te și tu. Stream oficial are 21.000 și uite cât se uită restul. So the return was fantastic. And speaking of returns, dar și ăștia sunt polonezi, mă, uite că iar se uită mulți la Isaac, că sunt polonezi, uite. Acum văd. A plecat timerul, chat. A plecat timerul.
Dar nu merge Steam, mă? Pare că merge. Apare unknown. Ok. Steam server status. Pare că e ok totul. E la donk. Vrei să ne uităm la donk? Cum are mă donk? Donk. Can be headshot. I'm not watching camera anymore. I'm watching behind and I read my camera. Да, в шоке, ребят. Сколько зрителей, жесть. I'm just watching behind. Okay, I have camera. I think they have low guns, guys. Чат летает по жести вообще. Ce scor are că n-am văzut? Let's just save here. Help me. They should be here trying to kill us. Yeah. A scris unul pe chat de la PGL. Many mess is so sexy. Nice. Zero money, zero money. Ce a scris, mă? Let's hold map again. A zis de România ceva sau? Nu, cred că doar 26 cu 14, casual. Let's play the same, guys. Watch out, rush middle, B, others. Don't will control A, I will control cave. Zero money. Ok, frumos. I don't see cave. Can be middle. Okay, I will molly. A close, A close. Keep picking, a lot. 3 water. I'm gonna flashing. 2 more. Boom. Push and water. I'm dead. Eki. Push it forward. Он в маке слева, по идее. Мак, аккуратно. Cave one more. Cave, hit 2, KK. Nice. AWP under you, Bert. One was close, A. Yeah, I think the other guy is here. Doamne, ce spray la distanță cu ținta asta e incredibil. Was A, I think. Yeah, it's fine. I hold mid push. Yeah, let's just hold. I go B, okay guys? Just take Okay. A intrat GL. Anunțați cum se rea stream-ul și ne uităm direct. I'm gonna search on A. Yeah, I roam bump. JQ searching B. Fine, I can roam bump. Da, nu știu de ce am luat avertisment Florin, nu știu, habar n-am, am dat restat de 7 ori la live-ul de pe TikTok, nu știu care e faza. E foarte ciudată platforma asta, tot ceea ce înseamnă live-ul counter. Let's go. Hey, he's on A. Nice. AWP under you. We are the best. Ce frumos e ăsta fade. Someone drop? Cred că e 100% fade, deci nebun care culoare până jos. Да, ще в шоке, что вместо зрителей. Păi da, dar e timer acolo la PGL, încă nu s-a scos, gen dacă a pus pauză, gen cred că mai durează măcar 3 minute. Anunțați dacă e ceva. Nu mai vorbești și Doros. Yeah, I'm out. Give me boost, I'm gonna scope all bushes and you will go on. Wait, I'm gonna pick. I don't see you. You can go. They don't smoke. Care boost window. The mod is theirs, guys. They're fighting water probably. Yeah. Flashing window now, you can pick a door. E ce vor mă rău. Don't see temple. I smoke temple. Wait. Nice, bro. Let's go. I'm gonna trade you. I'm not going in main, guys. Careful in main. Don't see how. You have bump. Yeah, I know. I'm gonna flat. Don't see pure. A main. Two main. A main dead. Bump is on side. A main dead. Okay, I'm gonna take it. Camera аккуратно. Don't see heaven. Да. Ставь бoost. I have camera. Camera smoke fade. Can we smoke him out? I have camera. Heaven. Half HP I think. Plant here. I have heaven. Urâte astea. Maybe doesn't have kids. Let's double pick together. Nice. Nice GG, guys. O aștept, chat, o aștept. Hai, gata, că mă anunțați dacă cumva îi găsește meci, dar cred că se începe aici iar. Ia să vedem PGL, o fac pe aia românească. Se termină timerul și mai bag un pic timerul. Ia să vedem. O fac pe aia lor.
început, nice. Well, ladies and gentlemen, welcome back. It's 5-3 for NaVi, and we're straight into the action. Enterprise have just lost out on their opportunity to really get a foothold in this first half. Their money's been broken. They're back down to pistols, and NaVi looking to push forward to 6. Great opportunity for it too. Can't imagine that they would lose this round to mostly Glocks. Couple deagles on board, and yeah. To put a little more context, after the extended break, the economy of Enterprise has been shattered, not just due to losses, but due to a couple rounds with saved weapons where players didn't get bonus money. Tao tried to actually go for a 1v4, got 2 kills, ended up going down after the time, which is why Yulne has $50. So just economically speaking, Enterprise nice, bravo, bă. Good fights aici pe mid. And this early, good or fights. this first half, I should just say, overall. Yeah, it's. L-a întrebat ieri pe Demho cât o să dureze până o să facă. Păi da, Donk nu face niște chestii de-astea la modul... E pur și simplu trage foarte bine și... Știe și din cum să se poziționeze, adică unde să stea, cum să stea, ce fight-uri să-și ia, când să-și ia fight-uri, adică nu e neapărat o chestie de antistrat, adică nu face aceleași chestii mereu și are un playstyle și face asta, că zici că faci invers și așa, nu. Se adaptează, e foarte imprevizibil. If you take the tech break out of it, it was mere moments ago. Yeah, and Emma, oh my god, okay. Nice try, trying to get out middle through the bottom of connector. Second kill from Friend over the top of Mi-a tras la mă cum nu vede aici, nebun. Că i-a văzut țeava înainte. Yeah, right out of the gate, that aggression gets completely negated. And it's a shame, really, that Enterprise has had so many money issues in these last few rounds, because they've been actually putting up a pretty decent fight, all things considered, against NaVi. Yeah, they've had some dangerous rounds, some good Mamă, doi viață fără executes, ăsta. man, they just got stopped cold. A good chance here in round 10 to rebound. And they should be, unless there's an Alexi B masterclass coming in here. Multigo can come quick. One player at low HP. That could happen real fast. Yeah, he's got utilities, so he's gonna toss out the smoke grenade. Whether or not they respect it is a different story. They will not. With 100 minutes left, they're already through, and Alexi B changes up his position. Oh, he gets a lineup, but it's only one kill. Really needed a second if his teammates had a chance for going for this one, but they didn't get that kill needed, and so they're saving. Yeah, took down the low HP player first, unfortunately. Couldn't just get a straight da, e ușor să-i faci antistral Nico, care are niște tendințe, adică l-ai văzut jucând mult timp și având niște tendințe, îți dai seama că e ușor să-i faci antistral. Mersi frumos, Bogdan, de cadouri. Bogdan Bălineanu, cred, și Bogdan Dum. Dar la Donk n-ai încă atât de multe chestii pe care să, adică n-ai aici, el face orice, se joacă orice, se duce oriunde. O să vedem, o să mai, da, fie mai greu să-i faci. A good chance, actually, even get 6 out of it. They could tie the scoreline at the half. Dar o să găsească și stil de joc versus Spirit, stați liniștiți, adică... Bodies there, they've traded them, they haven't just gotten wiped out the way we saw in the previous game. They've actually been able to kind of fight back and hold off the setup, and the only real things that have hurt them is Wonderful a couple times with an off pick, and able to fall back and sneak away, but other than that, they've been able to handle all the heat that NaVi's brought. Just 2 rounds back on this T side of Mirage. Dacă NaVi face 3-0, se califică la Major, da. Crumpled up papers, that strat didn't work. Chuck it to the side, that strat doesn't work. Throw it to the side. Yeah, I was wondering if like that was like a towel he was wiping his hands on, if he got a little sweaty. I guess it might be. Yeah, it looks like it's the notes. He's like, all right, the strategy didn't work, throw it in the bin. Yep, never running this one again. All right, Wonderful with an op peering towards top mid. Alexi over at the B bomb site, one player on catwalk as well. So this time NaVi have a good lock, a good read on what's happening in mid. No one from Enterprise there quite yet to force them back. Here comes a little bit of utility. Does Enterprise want to commit any bodies to the play is the question. And they've actually, pretty much most rounds on this T side, Enterprise has sent Demo over to the B halls to just make his presence known for Alexi. Force out a little bit of utility, make it feel like you're going to increase the pressure. They're just making sure that he's always considering the possibility of a Da, mâine joacă pe sub 3 NaVi dacă bat aici. Dacă bat acum și fac 2-0, da, mâine joacă pe sub 3. Now it is Enterprise about to make the A hit. They've got all the utility just outside of that bomb site, ready for the execute. Tao has a puddle of grenades at his feet, so he'll be able to toss them on out and flash standard. Try and catch Bit blind. Hide behind the triple stack instead of peeking into the open, and now he goes for that peek. It's Bit slicing away too on that initial attack, and he might be able to clean up a little bit more, especially with the help of Emma towards the top of the stairway, but
Dang, that O nimerit timing-ul aici pe rampă, bine rău de tot. It is, but the damage feels like it's done already. Molotov at the plant spot. Friend's gonna have to push forward. No one's actually in there planting the bomb. Good find, that's wonderful. And Alexei stuck behind Ticket. Yeah, look at Demo as well. He's being pretty sneaky inside of the smoke. They predicted that possibility, and now Friend is in the clutch, limited time, and he's going to go for that bomb plant in the open, and that is his death sentence. So Alexei B. E bine. Hai, o 4 navi, let's go. It takes a great play. It took a little bit of time for it to come to fruition. Molotov towards the A ramp, Acum joacă-te la mere, nu, de la studiourile PGL. Fireboxes and just kind of slide up there, and when De la the studiourile execute PGL comes, se it's a joacă. counter flash from Ema that allows him and activates him to take the peek and get a double kill. And that's the first 2 players up the ramp. Those are the guys meant to like create space into the bomb site, and it made that hit real hard to pull off for Enterprise. So good job from Bit, good job from the NaVi defense. Nursing a 3-round lead for the moment, and last round of the first half. JL sprinting up middle. He's got some space to play with here, but the flashes, they land right in his face. JL is still able to get one out of it, traded by Friend. Vezi că s-au tot bătut navi câte 2 pe mid. Ciudat oarecum, să zic așa. Ok, o să intre B aici. No one's playing con, no one's playing window. It's Wonderful and Bit at the A bomb site. It's Alexei and Ema at the B bomb site. Middle of the map is open. S-a mutat bine Ema acolo low la B. Dacă stă ascuns ia unul după el, intră ăștia B, cred, da? Sau? Se retrag. 1 minute to play with for Enterprise on the attacking side. S-a dus în bază Wonderful, și-a schimbat arma Wonderful, lol. Și-a aruncat AWP-ul și... Cred că vor să se bată toți mid acum, uite. Uite, vezi? A aruncat arma și acum se bat toți, și short, și con, și mid. Bam. Mamă, dar e groasă că e singur Mihai acolo și Alexei a plecat, sau? Ia să ne se întoarce. Depinde aici de ce face Beat, dacă Beat omoară și e info. Not yet. Emma is still standing on this B bomb site. Alexei B has a big brain, and he still thinks it's about to be a play towards that B bomb site, but he's taken out. He doesn't have a chance. Bymie gets rid of him. Now Emma piece. Bravo, bă, Mihai, bă, bravo. That should be wrapped up. 15 seconds left. The fake does not work out. Wonderful hears him in the window. He's got the murder hole on lock. He's going to drop down in behind cover for some safety. Friend can go nowhere, so he'll attempt to get a headshot, but this round is over. It's an 8-4 S-a pitit el după colț acolo, nu? Showing from Wonderful and Emma, but it's overall a very good team effort. That's a good last round from NaVi as well. Not getting fooled by that in any way whatsoever. That little bit of a fake trying to pull rotators into an early kind of dash. Știau, mă, cred că știau aici, sus, că Alexi se uita bine în continuu, știau că mai fac runde de astea 2 rampă 2. Știau că asta e, cred că erau pregătiți aici. Și asta 100% e antistratul și s-au pregătit bine pentru meci. 100% au mai făcut șustele astea Enterprise și na. Pause is short. The pistol will begin here in the second half. Dooley's on Demo, Dooley's on Bymie. Thank you for that. I was about to say Bajmi. Bajmi. Onion Bajmi. Yeah. That'll be real good. E adevărat ce a zis despre PC-uri. Bă, PC-urile nu sunt rele, dar după ultima update cred că trebuie să upgradate. Adică 5950X cu 4080 nu sunt rele, dar o să trească probabil să ia procesoare mai bune. Să vedem. Bravo, Bit. Mamă, bravo, bă, Alexi, ce duel ai câștigat aici, incredibil. Ce duel ai câștigat aici. It looks like his is about to be punched because lots of NaVi players coming in from multiple different positions. And they've got jungle. Emma has the bomb. Oh my god. What is happening? Finally. That kill inside of jungle is taken by Emma. Demo swinging with the dual Berettas inside of the connector. But remember, the bomb is in jungle. The bomb is away from the pack. This pistol could still unravel. Bravo, Mihai, ce bine a stat ascuns aici. Doamne, ce rândă. De fapt, n-a riscat neapărat Ema acolo, că n-avea cum să-l omoare la cu pistolul după perete. Adică el când s-a pus aici după perete, ăla nu prea avea ce să-i facă. La mă rog, nu știa că era planul neapărat să bage cu bomba până în junglă, dar...
the courtesy of the fact I'll take that, it every day. it's late in the day. They've just had a big tech pause. Maybe Maybe just didn't care. Maybe they just really wanted the map control towards jungle, towards window. Either way, yeah, they got a little bit spicy at the end. There were some moments for Enterprise to bring that back in their favor, but the pistol still goes the way of NaVi. So now a 5-round lead and up against USPs, and that's it. Not a whole lot of runway left for Enterprise on the CT side. No, it's starting to look like they're going to have to take off a very small platform. But we've seen it in Top Gun, man. They can do it on a small runway. USPs should be melted in just a moment. NaVi will be up to 10 rounds, and there's only 3 away from closing out this game. And I think NaVi coming into today, this would be the best case scenario to go 2-0. Come on, you NaVi. And it really has been a case of all the favorites getting their W's today. I think it's where the placement of the RMR is. You know, you're coming out of sure. Except for NIP. All the top teams have made it through 2-0 today. So, you know, they're coming out of the Katowice tournament into this. You've had groups at Blast to warm up to, so it's probably nice and warm for the top sides. Apart from NIP. Sorry, guys. Și bine, Mihai, acolo era groasă mâncați. He was gonna back away. A fugit bine rău, okay, atenție. Tao. That's a nice little USP kill to open things up. Now Wonderful has zoned in on your location, dancing around the sides of the default boxes. There's a push in middle that Eva's going to handle just fine. And now everything's starting to fall in the favor of NaVi. Yeah, pistols on the USP variety are all melted away, as you would expect. Nice, 10-4, let's go. Hai prima rundă, dar mergi niște pe spate. Closing this one and closing out a wonderful day. A venit domnișoara la 6.000 de like, logic. A wonderful day. Logic. Op is out in the hands of Tao. M4s across the board otherwise. No op yet out for NaVi on the attack. De la meciul și Calarul au intrat direct pe Club vs Donk. Nu, au practic drumuri la hotel și de seama, poate să mai joace, na. And it means like couch. Couch? Yeah, like sofa bed kind of thing. Okay. So I don't know why. Maybe he's just likes chilling on it. That's a bit of a strange nickname, I guess. I don't know why they call it this. Yeah. Maybe he likes sitting on couches. Yeah, we'll ask him why it was there. But wonderful. No questions asked. He's dealt with mid. 2 kills locked in. By me, one of the players is dead. And now 3 alive from Enterprise up against the 4 of NaVi. It feels good for 11. And just similar to the story that we brought up in the first half, it's a position for Enterprise where they're competitive for a little bit. And then the money becomes a problem. And I think that will be the case here. They lose these 3 players, and NaVi go up to 11. We have to eco in the next round, and now we're looking at 12. I guess Bă, ăla e departe în short. Dacă îi cară ceva lui ăsta aici, ar fi tank. HP that it almost doesn't even matter. 1 health. Yeah, I think Friend's dead. Unless he changes his position and catches them looking the wrong way, and that's exactly what happens. He swings into the open, dead to the hand of Imma, but his teammates here have set him up for a 2v2. It's Talon Exists trying to come back on in this one. Bomb goes down for NaVi. That should certainly help and increase their chances of closing out onto 11 rounds. And this short fight, ooh, it matters so much. And Wonderful's hit the headshot without too much issue. Tao now forced into the clutch, and it's a question of whether or not he wants to go for it. And it doesn't look like it's too likely of a scenario, but he's hanging around. He wants a mistake. He wants someone to peek before he really commits to it. No one's peeking. Yeah, this is well played from NaVi. Friend getting 1 kill with 1 HP was nice. It looked like it might make this a possible situation, but just NaVi handles it perfectly. And Tao's gonna have to bail out with the op. Ăsta moare aici dacă stă. Și Wonderful s-ar putea să moară, sincer. Cred că moare Wonderful, 100% moare. Da. Abia a scăpat. Image, ce aveți? So an AK-47 to boot. Perfectly balanced. As all things should be. I just love how LexiB's had this DJ dubstep all day. Jackie and Vince are saying the lore of LexiB is he doesn't come into the studio unless he gets to bring his boombox with him. Sure, yeah. You have a boombox growing up, Jason? Of course. Walkman. Yeah, Sony Walkman, yeah. Yeah, okay. It was real technology when you got the That's skip, a boombox though? I thought boombox was like the thing. No, it is. Boombox. It's not a boombox, the Walkman. I was just going through a list of all the old things. all the devices you used to listen to music on. The 120 seconds of skip. And then one day I bought my iPod. Mamă, dar au început să schimbe NaVi în continuu, nu mai e mie în under, e bit, PGL. Au schimbat multe chestii, gen. IV4 set up off the back of that initial kill for Enterprise. They'll be happy to have the opening.
But can they hold on to it? That is the question. I don't know. They got it in the previous round as well. Bravo, and just like the previous round, the follow-up is taken away from them. Good job from Bit with the MAC-10. Yeah, the MAC-10 is so good when you're trying to just be agile. And this is going to end, they're going to split the A bomb site. And Oh, friend, they hear all that as well. Oh, it's the Bravo, worst. Bit. God. A făcut și upgrade. Bravo, GL, bun trade. Oliver. Hopping up into the window for this kill, and this was a 5v4, now turned 3v2, favoring NaVi. And Baimi's pushed through the apartments, now going down through the underpass, and JL's out towards the ramp, tossing out that piece of utility towards Demo, so he's stuck behind this corner for a few more seconds. Bă, n-are cum să vină, n-are cum să moare plantul. N-au nici def. Și mi-are poziție bună aici, să vedem mai. S-ar putea să prind aici pașii ăsta dacă se uită Bit. Well, time is ticking a little too far now. They don't have a kit on any of the two surviving players here, so at this point, you need some mistakes, you need some overextensions, and even that isn't going to be enough. There's no time for this. Trying to get away with their lives, but Bit is not letting that happen. I wonder if Bit wants to stick around. He knows the AWP is there. He looked at it earlier. Yeah, he did want it. He did want it. And he's not going to get it. AWP is in the hands of Baimi, and he's going to bail out. So 12-4. NaVi with 8 chances to close this Come on, boys. But there is going to be an Come on, you NaVi. play for Tau. And other than that, some rifles, some SMGs will likely be picked up. So a decent Come on, you NaVi. For Enterprise. Chat, mâine, cel mai probabil NaVi vor câștiga acest meci. Mâine vor juca Best of 3. O să vă anunț pe Instagram ora, dar cum îi zice, nu știu exact să vă zic de acum. Dar vă anunț, oricum dăm drumul de la 1, ne uităm la meciuri și vă anunț ce și combine. Yeah, I think the economy situation of Enterprise really screwed him in the first half, and second half I think they're just straight up getting a little outclassed. Harder to kind of manage working and fighting as a team on the CT side when you don't get to choose where the attack is going to push into. And obviously, I mean I think the big thing in the second half has been losing the man advantages. Cred că au pus presiune pe A ca să poată să iasă pe mid acum, sau nu știu care a fost planul. Au vrut să facă un fel de contact, ceva, dar s-au dat în spate, erau cu bomba ramp, uite, GL cu IME, dar cumva s-au dat în spate. Închis, bă, sunt live 20 ore 21, eu așa zic. E așa zic. Am cu friend ăsta niște entry-uri, nu o să mint. This is 3 5v4s in a row. So numbers state that you should win one of those 3. Yeah, surely. But numbers sometimes lie. Emma and Bit go together through the underpass. I'll come through bottom middle. 45 seconds remain in this round, and no one from Enterprise is overextending. Deci are numărul portocaliu pe minimap, care bomba pe el. He's about to have a fight on that bench in front of him if they were to hop up. There's an AWP there as well, though, that could catch him off guard. Oh, good kill for Baimi. Taken out by Bit. Here's the AWP, and that's going to land. Friend sends it through the back of Wonderful. Not over yet. JL comes out through ramp. Mamă, ce smoke bun. Nu se așteaptă niciodată JL la sandwich aici. I think he's going to enjoy this one. JL, oh L-a văzut my înainte. God, he checks it. JL, though, still has to deal with a triple player, and that's going to be too much to handle. Numbers do stay. Should be around here for Enterprise. Yeah, not a great percentage. De ce zici prostii Jaxy e portocaliu? Pentru că e român și au vrut băieții să-l distingă corect. We'll work our way up. It could get better here because there's not a lot of money for NaVi, so you probably, with the rounds you've got to play with, I wouldn't imagine NaVi want to force buy here. So maybe some half buy action coming in. Yeah, half buy in like 3 players, maybe 4 players. See what you can do with it. A little bit of utility, getting a solid execute in. Good round from Enterprise, doubled up in different positions and wonderful. That was good. No stress, baby. Yeah, that was a very, very Wusa moment. Yeah, he's just letting it all out. Yeah, it's rough here. Wonderful's got 1450. Not a lot of money. Mamă, adevărat. Te pup, Iosif, bine ai revenit. So NaVi haven't even Ai cu 7000 de like-uri. Bă, dacă aveți voi plăcerea să facem 7000 de like-uri, ar fi nice. Dacă nu, nu-i problemă. There is no problem, man. No problem. Emma's got some extra money, so. Doar dacă aveți voi plăcerea, atât. And the next. A bomb plant would make this very nice for NaVi, but yeah, they're buying regardless, but obviously you'll never turn down $800 cash. Exactly, but I just don't think they're gonna. Well, there's a couple of times you would turn down $800 cash.
Așa, mi vine Vlad. If I suggested some of them too, Jason. Okay, sure. Yeah, if you Dai made up a tricou wild cu NaVi lui Messi să mi-a adus el un tricou deja. At this point, though, NaVi just rotting the clock. Running the time down, under a minute. Couple of kills out middle. Finding an exist, getting a few of those, and it's all cleaned up today. Emma's got the deagle inside of the apartments. Bomb dropped in mid. Kind of slipped the net of Demo. Yeah, but Demo comes back, catches it, and visitors Emma. Schema lui Mihai să caute la B aici, mereu. 12-6. Get back into the gun rounds, baby. As you mentioned, there was some money on some of the NaVi players. They can drop an AK over to Wonderful, so they can be fully kitted out with rifles and get this back underway. Plenty of chances still for NaVi to close this out, but I think we're going to get a... Direct Legend stage la 3-0, da, așa ar fi bine. Feels like a timeout. Dar NaVi poate să se califice cu 3-0, cu 3-1 sau cu 3-2, au stickere garantat, nu există... Nu contează, dar dacă se califică cu 3-0, ajung la o etapă mai... Adică mai scapă de o grupă de asta cum ar fi și ar fi bine, adică... Na. Dar... Eu zic că, teoretic, la cum au jucat până acum, având în vedere că eu am deja... Bine, sincer, dacă îi bat pe ăștia, o să joace cu Virtus Pro, mâine. Cu Virtus Pro știm cu toții că au mai avut meciuri de-astea în care, adică au fost derbiuri și chestii, adică... Bogdan încă o dată mersi de cadouri. Nu e garantat 100% că o să-i bată pe Virtus Pro, că au avut 2 overtime-uri cu ei, dar să sperăm că o să fie bine. Hai să vedem bai ăsta, nu e cel mai foc, dar e bun totuși, are AWP Wonderful. De fapt doar Ime are Galil atâta, e ok bai-o. Nevermind. Își cumpără Alexi de toți banii și aia e. Come on, you NaVi. We would love to not have to convert 4v5. So that was, I'm assuming, an enterprise timeout led into a NaVi timeout. Yeah, and it was like a full minute, yeah. So, wanting to make sure that they close out this game, NaVi. Enterprise seeing how many rounds they can get. Wonderful on the op should be the key to unlock getting some of these opening kills. We'll have to wait and see if that's how it's played, though, for NaVi. Send JL out towards Palace in his default stance. Deep flashes to allow Friend to take this peek. Wonderful did this to Enterprise a number of times in the first half and got away with it, but Friend doesn't want to stick around as long. Utility deep up mid just to make NaVi a little bit nervous. 2 in B holes, 2 passive in middle, once crossing Alexi to the top mid boxes, and obviously JL just holding the fort down at the A bomb site. What's Frank got for us here? Nothing, because the smoke comes in, so he can't look underpass, so he's hoping he can find a short fight, but that isn't coming his way. Imma's going to stay underpass. The rest of his teammates are now setting up for an attack towards this B bomb site. And Demo's just jumping, seeing what he can spot. Flash is going to signal that he should move away. Going for a last second jump there that might have cost him his life, but a bit unable to land that shot. As we head under 1 minute, NaVi still have their eyes on this B bomb site itself. Bit's just done great work baiting out some of that utility. Just showing presence. There's the Molotov as well. They can re-execute as soon as the Molotov expires. Now this is a timing where they want Ema in the middle guys to take some attention away from the B holes. Yeah, because you got 3 players rotated over into this B bomb site, 2 for the CT side. So 35 seconds. Distraction certainly needs to be set up here by Alexi B and Imma. Is it going to happen though? By me, flash off the angle. Alexi B unleashes. NaVi goes to the spray into the B bomb site, and it looks like it's going to be enough. NaVi about to take themselves to a 2-0 record here at the RMRs on day 1. Tau and Friend. Ce bine stă GL aici la contactul Wonderful să facă pick, vedeți? El lângă perete aici. But the flank is about to rip it out of their hands. Flash is sent in. JL, he is connected onto by that flash, but Wonderful keeps him protected. Nice. Come on, you NaVi. To Alexi B. NaVi do get a 2-0 record. They're on to the best of 3s for progression, and this is the result they would have expected. Și băi, 2-0, frumos. Like the best you can say at this point. It doesn't tell us anything different about NaVi, but it just straight up says, you know. Deșat. Deci, având în vedere că s-au jucat toate meciurile, NaVi joacă mâine cu Virtus Pro, Face cu G2 al meci tare. Astea două o să le vedem, best of 3-urile astea. O să mai vedem Nine Pandas cu Koi și mai vedem ce meci care dintre astea două sper să fie, să prindem Eternal Fire cu Falcons, să nu fie în același timp cu Nine Pandas cu Koi. Meciul ăsta la 1-1 Eternal Fire cu Falcons mi se pare meci bun.
Să vedem, dacă nu ne uităm ori la Fnatic cu Amcal, ori la Enterprise cu Bad Boom, cred că la Fnatic cu Amcal, că nu am văzut deloc pe Fnatic, deși pe Amcal am văzut 700 de runde. Adică nu... 1.34, e Wonderful 1.39, GL 1.24, bine mă, ce aveți, ce bună, spate gaming. Gata, boys, vă pup că trebuie să plec la aniversare. Vă mulțumesc frumos pentru toată susținerea și ne vedem mâine de la ora 1. V-am pupat, seară frumoasă să aveți încă o dată, vă mulțumesc frumos pentru toată susținerea. Ne vedem mâine de la 1 cu restul de meciuri, să vedem, să sperăm că o să ajungă și Coi la un meci de calificare și că NaVi se vor califica chiar de mâine, ar fi tare rău de tot. V-am pupat, seară frumoasă să